semi-finals day for the last CSGO major ever. And yesterday, the winners came through of Gamerlegion and Apex, and they put up one hell of a fight. But now, the toughest test stands for both of these teams. Are you ready for some great Counter-Strike? You sound really ready, and I'm excited to see it. Now that trophy placed on the front there, that is what these teams are fighting for. And today we will discover which two teams remain. Yes, you can say Heroic or Vitality are favored in this, but the favorites have not always been winning so far here in Paris. Now, for anyone who is watching at home as well, you can jump in on blast.tv and watch in 4K and with no adverts as well. And also, for our show match taking place tomorrow, you can get yourself a chance of banning a map in the final veto part, and also choosing some of the players you want to see in the show match. I'm pretty sure you guys want to have a say in which players will be taking part in that show match, that's for sure. But are we ready to see our first teams? No, come on, Paris. Are you ready? Haide, bă, băieți, bă, haide, hai să intre băieții pe teren. That's more like it. It's time for our first semi-final game. It's time to see Heroic. Ce am făcut? Am fost la Comic Con și când să plec a trebuit să fac 20 de poze. Ce să fac? Asta e, am mai stat 10 minute și am întârziat, îmi pare rău. And bring the hype! Let's go! Ia să vedem cine intră pe teren. Cine intră, mă, băieți? Mă, intră ai noștri, mă, ai noștri, mă, mâncale și cura lor, ai noștri, intră pe teren, haide! Bă, adică pe aici apare, nu înțelege ce vreau să zic. Let's go, boys, let's go! Începe semifinala de Major! It's Major time, baby! A venit și cafeluța ca să nu spor la cafeluță. Incredibil, bă. Bă, Mihaiță, mă, al nostru, bă, Mihaiță nostru, regele nostru, goat. Goat-ul, mâncați. This is Gamerlegion. Isaac, don't doubt him. He never gets tilted. Never gets tilted, ești de bun chiar că, mă jur. He plays for the team. He's delivering in his role, and now he's gone into a semi-final at a major. Imma, the most exciting prospect coming out of the major. He's put up numbers that go beyond the best players in the world. He has been set up for success and delivered on the biggest stage of his career. Ce mai spart, spart cu bătaia. In the Academy League. He was destined to be next. He got a taste for what the championship mentality requires. S-a promis aseară, let's go, boys, vă pup. Poți să știți imediat toate alertele, toți membrii, te pup, Shadow. With one of the greats that could seal his fate. Acor, reaching his peak major performance and going deeper than ever before. The senior of the roster has stayed precise, even in the most chaotic matches. Here, he will have to do it with all of the opportunity given to him, but he cannot miss. Kios! With the crowd on his side and a smile on his face. He has never felt so good. He has never looked so good, putting up his best numbers on LAN since 2019. Home field advantage or just a hype-up lad with a dream? Either way, Kios has been unleashed in Paris. Let me hear it for Gamerlegion! Ai noștri, bă! 10-50 de gifte de la Adi Târzioro. Au plecat gifte-urile, hai să plece like-urile pe cea să facem record de like-uri pentru această semifinală. Let's go! Hai să pornesc aici. A plecat stream-ul, mâncați. Ha, mă, Mihaiță, mă. Mihaiță! Semifinala ta, mă, e spar cu bătaia pe restul. Ia vedeți că intră Heroic. Ia vedeți că au plecat hui duelile. Ia auziți publicul. Ia auziți publicul.
De ce țin așa tare cu Chiosc? E belgian. E belgian. This is heroic, and they don't care about your moves. Yabi, less than Mamă. 1 year on the team, he's elevated and developed his skills far beyond the flames, fitting into a core team that has always got his back, knowing that he can trust and believe in the heroic way. Shush, in a similar fashion, this addition to the core has excelled and opened up, being anything but mad from a lion to a hero. He offers up the greatest support whenever they call for him. Cadian, the journeyman, the Let's hero go. of his own story. Care să ai cel mai prost meci din viața ta, Cadian. Cel mai prost meci din viața ta, sper să le azi. Everything to this game. He is the leader that always brings out the best in his players, but you better be ready to work for it. Stown, taken to the stage in Paris, he's shown that he's ready to deliver his best ever major performance. He understands what awaits him, and he understands what he can do for his team. Now is the time for him to be the real frag star. Tessez, the final core member of this epic roster. He has never backed down from a challenge. He has answered Cadian's rău cu băieții ăștia, always with bă. no fear in his eyes. And as long as he believes, you better apprehend that there's still hope. E greu rău cu băieții ăștia, băi băieți. E greu rău, dar nu e imposibil. Mamă, dacă intră bine în meci ai noștri, dacă intră bine în meci Gamerlegion, s-a terminat, ești de bună ta, vă zic, s-a terminat. Boys, nu uitați, dacă vreți să puneți un story, dacă vreți să dați un share, să vadă toată lumea. Este prima dată în istoria acestei țări când avem un român într-o semifinală de major. Este și ultimul major din istorie, deci dacă vreți să dați orice share, orice story, ajută super mult. Vă mulțumesc celor 1700 de oameni care ați dat deja like. O să opresc și alertele dacă o să mai intre odată ce începe meciul. De asemenea, de târziu ori, mersi frumos pentru 50 de gifted members, 50 de gifted members, 50 de membri noi pe canal datorită lui Adi Târziu. Vă pup. I-au păcălit la veto, nu știu ce să zic. Ash, this is your toughest challenge yet by far. How did you get the guys ready for this? How did you prepare for this kind of a game? Parlez-vous français? Uh-oh. No, you're English, mate. You can talk to me. Yeah. Well, I guess these guys are probably the hardest team out of anyone we've ever prepared for it. So I think it's kind of testament the way they play that they're clearly really De ce îi de oamenii pe eroic? Că mereu iau hurdi, plus că au avut povitare timp vreo 2 finale și au și zis asta la interviu. Te pop, Dragoșel, să rămână! And how proud are you just of your team so far to be on this stage with so many inexperienced players who don't deliver in such a big way? Oh, I'm unbelievably proud. It's just amazing the things we've done. We believe in ourselves, and hopefully it's the end of the road for us. We just want to keep going. One game at a time, we're going to give it everything we've got. That's what it's all about. Now exist. Underdogs have had a lot of success so far at this major, but you guys, you've not fallen to them. You've done very well when it comes to it. Why is it for Heroic that you can do that? Let's go, Legion. I mean, I think like this like Let's go, Legion. Need to be very careful with that. I think Let's go, there's only Legion. a few Let's tier go, 1 teams, Legion. a few elite teams out there right Let's now. go, So, Legion. but I mean, Gamerlegion and Apex, for example, they're two good, they're really good teams, and they're on an upswing lately. So looking forward to it. And when you've been preparing for Gamerlegion, what have you noticed that's different to some of the elite teams you're usually facing? I mean, that's the thing. We don't really prepare any different from if we would play like Navi or FaZe, right? It's still a very good team, and we do as we Mamă, ia normally vedeți do, aici, and ești nebun, antistratul. But is there much difference in Gamerlegion compared Ia to the vedeți other antistratul, best ești nebun și are I would say like the biggest are mare subiectul 3 la bag pe foile alea, mă jur. that much. If we play like FaZe, we already Au zis ăștia că s-au pregătit la fel ca oricare altă echipă, adică, mă rog, eu sper să se fi pregătit mai prost, să-i subestimat, sper să-i fi subestimat și să fi aruncat în aer. Okay, well, let's see how it goes, guys. Shake hands, take your position. It's time for our opening semi-final match. This seems to think he has the answers. They seem to think they've got the plan. With Gamerlegion, they've been doing it time and time again, and they certainly have this crowd on their side. Guys, one last time before we go into this game, make some noise! Alo? Salut! Salut! Ce faci, frate? Bine, ți-am dat stream. David versus Goliath.
De ce suntem mă noi? David, ești nebun? Da, un pic mai încet cât se dă 2x-ul ăsta, dacă să fim 100% live. Hai că începe meciul, în 5-6 minute începe meciul, boys. Te pup, Carigano Motano, te pup. Bă, veto ăsta nu știu ce să zic. Cum? Ce se joacă? Nu se joacă overpass, asta e tot ce contează. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic, nu e rea, adică picul lui Gamerlegion face sensul din lume, dar e 100% pentru ăștia. După nici Inferno nu e rău. Nu știu, mi se pare bun veto pentru Heroic. Miraj, Decider. Dacă se ajunge pe București e bine, dacă se ajunge pe București zic că e bine. Deciding, am zis, deciding. Te pup, dar când te vedeți pe cine e pe scenă acolo, bă, dacă eram la eveniment, făceam că făcut trofeu și făceam proști ăsta. Cum ar fi Gamerlegion vs Apex în finală? Ce ai, mă? Bă, la cum au jucat ieri Apex vs Liquid și cum au jucat Gamerlegion vs Monte, credeți-mă, dacă intră bine în meci, presiunea e toată pe Heroic. Gamerlegion n-au nimic de pierdut în punctul ăsta, nu se aștepta nimeni să ajungă până în semifinale. Au jucat senzațional, sunt super hype, sunt super motivați, n-au nicio treabă aici, bun, sunt relaxați, n-au nicio presiune pe ei. Uite-l pe băiatul ăsta, deci băiatul ăsta din față e mustur, băiatul cu mouse-ul pe el. Băiatul ăsta e mustur, e analist, o să vezi că mai intră pe chat. Și după meci o să mai intre pe chat, e român. Și mă rog, pe Mihai, este toată lumea deja. Hai bă că să morți Heroic ăștia, hai păi. Au jucat bine rău în ultima oară Gamerlegion, dar să vedem. Că-s balauri ăștia, da? Jucăm acasă. E luăm tare primele 15 minute ca la Liga 4-a. Îndoane și gata. Bineînțeles că Tokyo o să stați pe cel mai tare, ești bun. Are mă, i-a scris direct aseară să... Mi-a dat follow pe Instagram Chios și mi-a dat mesaj pe el, brother, good luck tomorrow, nu știu ce. Și am zis, we call you here, șofer pe glonț, like bullet driver, nu știu ce. Face, oh bro, I didn't know, everybody was calling me bullet driver, I didn't know where this come from, mă rog, mi-a zis el pe acolo, într-o engleză, franceză, ce vorbeam noi acolo. Și la un moment dat i-am zis, bă, zic, nu mai țipa, că zic, am impresia că la un moment dat nu o să mai poți să vorbești. Face, nu mă oprezi, țipa până nu câștig meciul, zic, Doamne ajută, ești bun. Doamne ajută să fii în finală. Da, eu zic că e important să ajungă pe Miraj. Bă, pana mea, Gamerlegion au jucat super bine în ultimul Ancient și Heroic au 100% pe Ancient, din păcate, dar... Hai să vedem. Oricum trebuie să plece spam. E deja tradițional acest spam. Când vedeți că s-a dat imaginea pe pistoale, gata. Să fiți pregătiți. Să fiți pregătiți la pistoale, boys, că e gros. Let's go. Haide mă băieții, mă, un meci mare să ajungem în finală, bă, să... Bă, că și Chelsea a scos pe Barcelona, mă, că nimeni nu crede. Mă, frate, că merge povestea asta de underdog, ești bun să fie Inter în continuare, băieții, haide. Nu le știu Joaca? Ce, mă? Nu sta Moca așa pe la 50 de gift? Eu, frate, să dau eu? A dat azi târziu 50 de gift, gata, e bine așa. E bine așa, hai băieți. Mă băieții, mă Mihăiță, un meci mare, mă, un meci mare. Tot ce-mi doresc e să nu fi mâncat băieții la Gamerlegion Burger King, cum am mâncat eu ăla de aseară, că era rău la stomac. Dacă mai pun pământ să știi de ce. Ok, bă, deci, vreau să vă zic și să vă arăt un singur lucru important înainte să înceapă meciul ăsta, care începe în 2 minute, da? Intrăm aici pe Blast Paris Major, ultimul major din istoria jocului, dăm la stats și ne uităm la top player. Vedem pe Mihăiță, care are 1.46 rating în 7 hărți. Nu știu dacă realizați ce înseamnă asta pentru un eveniment. Zivo are 1.36 și e cel mai departe pe rating, așa, în ultimele 3 luni. În afară 1.14 ca idee. Omul, efectiv, dacă ajunge în finală, e contender la MVP-ul Majorului. MVP-ul Majorului. Uite, l-a aruncat în aer pe stavă la toate statisticile. Mai puțin la văgă kill super map. Care e
this year, losing to G2, Vitality, Couple Navi, de King, mersi but frumos de really, membru, să dau și we've already moderator. talked about the fact that they don't E really timpul lose să fac to 80% underdogs, pe but niște de this roi, is a Doamne game ajută. that's just so Încep obviously teror, uite, sunt handed deja to them puși on a acolo silver pe platter. server. They should be looking at Ancient and saying, we cornered them in this Hai, veto. băieți. We pushed them to a map that they Hai, haven't băieți. picked in a first phase for at least 3 weeks. They Voi haven't să faci picked it at 4000 de least like, in the sunt majors 5400 de oameni care susținem pe Mihaița acum. Strângi în 14 minute, 15 minute. Dacă puneți story, dați un share la live, o să uite toată lumea. Efectiv, azi la Comic-Con numai despre asta am vorbit, jur, numai despre asta am vorbit. Dacă nu bea Red Bull, mă, Petrișor, și bea lupul nebună, ai gândit vreodată? Gata, o problemă la calculator. Nu le merge bine calculatorul ăsta, gata, mă. La ce, la Heroic? Da. E bine, e sem bun ăsta, dacă îți merge calculator, e clar, ai pierdut meci. Mă, tu e blema aia, Heroi, wow. Heroic will Oh, always chill. prepare the same for Vă aruncă în aer, băieți. They'll always give them the respect. Vă aruncă în aer, băieți. So far have deserved and Ce demanded. s-a descălțat? Sunt mulți jucători care se descalță în general când se joacă. Sunt foarte mulți. Și după meci se încalță. Joci mai relaxat, joci ca acasă, să zic, nici descălțat și așa. Plus că, na. Mai ales nordici în general toți se descalță la meciuri. Poate ei nu pun preț, frate, pe mirositul de picioare pe alea, dar... Știi cum e? 400 de FPS-uri, E limitat, și-au pus limitare pe 400. Poate să ducă mai mult, au PC-uri bune, au PC-uri bune. Dacă au 36 de Hz, tras la PC-uri bune. Vezi că MVP-ul majorului ia doar și câștigă majorul? Păi dacă pierde Zivu și ajunge Mihai în finală și Mihai are 1.46 rating și următorul are 1.20, oare o să ia cine câștigă majorul sau ia cineva care are rating mai mare și a ajuns în finală? Eu zic că are o șansă. Are o tastă lipsă probabil aia de Windows, să nu dea alt tab. Bă, sta să pun thumbnail-ul, mă, da. Sta să pun thumbnail-ul, că a rămas thumbnail-ul... Scuze, a rămas thumbnail-ul vechi. Au și ăștia suporteri eroici. Așa, 2-3 băieți ca la voluntari. Morți de beci oricum. Ca la voluntari, așa. Gata, gata, a plecat thumbnail-ul. It's just that we don't have the personnel to actually get us there. And Gamerlegion, they've shown now that they actually do have some of the personnel that have stepped up. Ima, Kios, Acor, all of them looking at like they are in career form right now. So even though on paper the players are so much better for Heroic, Gamerlegion is punching up right now and they're doing it with nu știa că e neapărat mereu host, nu urmea și interviu, dar e tare rău, Freya. Freya, nu? Parcă chiar, nu Freya. Nu, Frankie, nu Freya, Frankie. Are rău de tot. Hai, băieți. Cum ar fi un 2, bă, poate să nu fie 2-0, poate să fie cel mai chinuit 2-1 din istoria Pământului, doar să fie atât. I-a dat mesaj frumos lui Mihaiță de dimineață, i-am zis că eu zi minunată pentru Perfect CS. Hai, băieți, hai, Mihaiță. Unde mă, ce tastă n-are Mihai? N-am văzut. Mamă, câte hârtii aveți pe jos, doamne. Că e, mă, direct examen după. Că eu îți dă de permis după și de-aia. Păi, sunt mai multe runde, mai multe chestii. Tendințe, chestii. Păi crezi că monstrul ăsta degeaba. De ieri până nu cred că a dormit azi noapte să... Iar comentează cum cam o să-ți trăiască ție. Asta mă, că e bine așa. Bă, n-am văzut ce mouse pe dare. N-am văzut, dacă mai filmează din spate chiar n-am văzut ce are. Cât de tastatură și de mouse, dar de mouse pe n-am văzut. A ajuns pe așa, a ajuns ieri, da. Începe, mă, băieți, mă, începe! Să plece spam. Opening map is going to be on Ancient, and we have got Gamerlegion versus Heroic. Iar are Mihai pe 250 și full support la pistoale. Schemele lui Mihai astea la pistoale. Mamă, înceți-vă donat! Hai la gogoașă! Da, stragi la gogoașă! A rămas bomba B. Uite. Cadian ready to turn the corner and start with a killer in the semi-finals. Take it now. Chaosity deletes Immer as well. And the game is up right now. Gamerlegion, they just have to go for the B-bomb pad right here. The game's not up. The game's over. Sound's got another one as well. Isaac with the rebuttal, but again, that flank is going to come in. Shui and Isaac have to fight their way out of this. And at this point, maybe the plant is all they can get
Bravo! 2 la 2, 2 la 2, 2 la 2. Atenție, 2 la... Le iei runda Sihi oricum. Dar n-are armură, mă, asta e problema. Nice try, nice try, nice try. Tras Cadian ăsta i-a prins din spate, că altfel erau bine rău. Nimerești, nu ratezi și tu. Tras direct să mor. Direct, i-a aruncat direct eu. Bam, și a tras și nu Mihai după aut. Bam. Aici ăla la e-mail s-a părut prea exagerat. Mamă, uite ce a tras Yuhi lui Abi. Mamă, dacă trecea Isaac lui Cadian aici, plecam runda aici, având 2 la 1. Ia vezi, s-a făcut force buy, sau e hero? Oh, nu, e force buy. E bine, hai să luăm like-ul, e chiar mai bine. Mamă, dau și ăștia arme de range, o să moră Jana. Auzi? Bine, Cadian ăsta dacă are S, i-a tras un rost în cap Calilu și a murit. Are S, Cadian ăsta, e important. Face și Cadian un cârcel, auzi? E bine că nu mai am decât n-au dat tot. Oh. Bravo. Bravo, Mihai, doi bărbați! 3 la 2, băi. That is a massive way to get back into it. He's crouching forward. Se bagă. Nu se bagă, nu se bagă. Te bagi tu, te bagi tu, te bagi tu. Nu, s-a băgat în spate. Te bagi tu spatele lui ăsta. He didn't need to do that. He didn't need to do that. He's opened up the opportunity for Heroic 2-on-2. There's no kits though. All Kios Unu viață. N-are armură acolo. All that remains and tucks himself in. And now Shush has picked up a kit. He's got plenty of time for this. And that's a quick shot from Yabi. And the defuse is in. Nu știu dacă trebuia Mihai să bată acolo, avea 100 viață și Galil s-a băgat prin smoke cu flash, dar mă era bine dacă era la spate, dar era trecut de smoke. Cred că i-a dat info Chioză la moc, că e după cutie ceva. L-avea pe Chioză la apăsat și vedea short-ul și s-a gândit că nu e nimeni în smoke și că se bagă și prinde pe ăla cu flash-ul, dar că flash-ul a fost bun, dar... Eu cred că mai cumpăr o dată. Cred că mai cumpăr o dată, sincer. Sau? Au forțat, au semi, bă? Da, nu, e halbă. E halbă. Semi, băi, da, halbă. Iar rush? Vezi că cum platează. Pune măcar. E bine, s-au bătut ăștia. Kios now, a little bit more damage here would be good, but it's not going to be possible. E bine, s-au bătut ăștia. Close to losing the last previous rounds here, but now all 5 members surviving. And if they're dropping low on health there, it's not going to make numai la B. Acum au intrat bine la B. Dacă murea ăla din prima, rămânea singură la încheiere. Au intrat bine acum, nu se mai așteptau ăștia după 2 runde la B, nu se mai așteptau să vină și a 3-a oară. I-au surprins aici cu colul ăsta, n-a fost colul rău, doar că era greu de la distanță, ăla sta din spate cu S-ul, era greu să luăm pe mare, dar n-a fost rău. Nu mai am cum să iau tricoul cu România, băieți, credeți-mă, nu mai aici cum stai în ei. A fost și la un test cu piciorul. N-ai ce să... Nu mai, nu, credeți-mă. Gata, nu mai sunt alerte la membri, s-au pus toți membrii, e ok. Sau mai sunt maxim 5 membri dacă e oricum. S-au lăsat la o liberă. Voi să facem record de like-uri dacă vreți să facem 10.000 de like-uri pentru această semifinală. Early mid control for Heroic, which also leaves that A bomb site undefended, and this is where the whole work and the research really comes in. If you're Gamerlegion, do you read this setup? Do you have a feeling that maybe Heroic are just not even at the A bomb site at all? What you gotta be happy about if you're Gamerlegion, look at all the utility they have, and then contrast that. Oh, there's the aggression from Cadian once again. Heroic showing a little bit of boldness in these pushes. Mamă, ia vezi până unde s-au băgat, mă, nu vreau să cred. Problema e că nu prea au control, dar uite ce, nu mai au nimic de cărat ăștia. Mamă, sunt doi aici. Suhe hanging around outside of the B bomb site. He throws in a flashbang again just to keep them honest, to keep people on this side. Jabby and Cadian, they are feeling a little bit lonesome over on that A bomb site. The rotations right now are so far away. Apocalimă. They're gonna get caught. Oh no, that's a little bit of an issue. Shush takes him down. Flash ceva. Bun. The flash, the smoke is up, but it's a 4 versus 5. They can afford. They don't have to fight to the death right now. They can go for the retake instead. Bravo acolo, l-ai omorât pe TSS. Mamă, zice viață și ăla. E bine, e bine, e bine.
E bine rău. E ultimul lor flash ăsta. Dacă îi ține acolo acum e perfect. Salvează-mă. Salvează-mă, fii atent, sau? Da, bravo, bă, băieți, bă, bravo, excelent. Excelent, 4 arme ținute, dar și ăștia oricum salvează în situația asta aici, era bine să pierdă armele. Mamă, ce a tras test. Nice try test, te-ai pus la pixel. Poate tragi tu. E bine, mă, hai că e bine, hai că e bine. Mamă, dar pierd arme. Să-i tragă chiosul ăsta aici, că dacă nu e groasă. Yeah, that blast radius is really huge on the map. If people don't know, it's really often that people die in this one. In fact, bravo, Chios. A murit acolo. I-a luat AWP-ul, Mihai, oricum nu contează. E bine, e bine, prima rundă, hai, rundă cu rundă. Eu nu dau seama la ce s-a jucat în ultimul timp aici, a fost de multe ori harta super city-side, dar nu pot să îmi dau neapărat cu părerea și cu presupusul. Adică mi s-a părut că per total harta ar trebui să fie un pic de T-side, dar am văzut foarte multe meciuri în care a fost foarte city-side de harta. Mamă, timeout, mă! Mamă, direct timeout la 3-1, bă, atenție. Atenție, bă! Timeout la 3-1, n-am mai văzut de... Ce crezi că și-ar putea zice acum? Probabil vor să facă o rundă, să le citească acolo. Oricum vorbește și ei și asta e bine. E bine, au luat și rundă repede să nu înceapă ăștia cu vreun stomp cu ceva acolo, așa, e bine rău de tot. Oricum, Inferno era o hartă foarte bună pentru Gamerlegion într-un timp. Acum poate și-au dat seama ce au greșit în toate meciurile și o să fie interesantă și harta aia. Era o hartă pe care îi eliminau pe G2, de exemplu, la acum 6 luni de zile, adică nu e o hartă aia pentru ei. Hai să vedem, sperăm că să înceapă solid aici pe Tero. And again, more slow pace, less bodies towards the B bomb site than how Gamerlegion opened this half. Vezi, problema e că ăștia, făcând save-urile astea, au foarte multe utilități și mereu au ei mid-ul. Mereu au mid-ul. Să sta pe bătaie, mă, să sta spus, că dacă are vreun off-angle ăsta poate-l omoară. Oh, ce bun, mâncați. Poate a băgat de mori un stur. Unghiul ăsta aia. Ce boost? Da, s-a uitat pentru templu. Bravo, Acor! Am mă că sunt temele făcute, mă, băieți, mă, sunt temele făcute, referatele, tot ce trebuie, de pe edu.ro. Ia ăsta e solo percuție acolo. Bravo, Acor! Mamă, i-a intrat în țintă și tot a tras când trebuie. Save-ul, băieți, save, hai! Acasă, băi, acasă, salvați, băi, eroicilor, voi faceți voi play-uri heroici, vă numiți, ești nebun? Bun! România, Acor să moară, frate. Bravo, bă, băieți, excelent, hai, că e bine, mă, hai că e bine rău de tot ce aveți. E tank. E bine rău de tot. E bine rău de tot. Hai că nu joacă cotele pe serverul ăsta, degeaba ăștia cotă 1-10 sau cât aveau înainte de meci, nu joacă cotele, băieți, se trage. Ai ratat, ai murit direct. Bine, știți că înainte de major, sau mă rog, v-am tot zis eu anul ăsta că toată lumea bate pe toată lumea, da? NIP, locul 10, au pierdut cu Apex înainte să, din ultimul meci, practic, dacă NIP băteau, erau în sfertul de final, au pierdut astăzi versus Domination, locul 90 mondial, 5 unguri, ia spar cu bătaia, în best of 3. Am zis, toată lumea bate pe toată lumea, nu contează în punctul ăsta, acum toată lumea știe orice trick, orice șustă, orice... Deci m-a pus la țintă acolo, deci clar știa că acolo să fie. Da, i-a făcut pic la unghiul ăla, știa unghiul. Ce mă, nu vezi și se înscrie acolo, e totul notat. Ce muncă voi, frate, e incredibil. S-a uitat, 100% s-a uitat Mustur la toate hărțile pe care s-ar putea juca orice, tot, s-a uitat, a notat tot, tendințe, tot, pa, cum țin, ce fac, cum reacționează, tot. Tot ce i-a putut să-și dea seama că fiecare echipă are niște protocoale, știi, și reacționează într-un fel în funcție de dacă pierd, dacă sunt în avantaj, dacă sunt în dezavantaj, dacă pierde o anumită parte din hartă, dacă pierde un pe mid, au tendința să facă anumite rotații și ei notează toate lucrurile astea și își dau seama, poate să și schimbe. Dar unele chestii rămân cam, mai ales într-un concurs e greu să schimbi protocoale, știi, nu prea se întâmplă asta. Oh. Mamă, îi dă flick dacă se bagă. Spam through that. It's a little bit late. No one's on the other side.
Oh, dar ăla nu s-a uitat deloc pe mid, mă, frate. E dacă... Cine e, Iabi? Ăla după mid, da. Mai bine că... Asta numai așa, niciun strave n-a făcut. Ba da, acum a făcut. Oh, mare Iabi ăsta, un smoke. Mamă, 3B, nu e bine. Nu e bine. And another smoke to land on top. That's going to burn all of the time. There'll be 20 seconds left by that time that smoke disappears. If you're Gamerlegion, waiting for that is a nightmare, and they don't even want to do it. They say, okay, this might also be a risk, but at least we're not going to be running through the smoke. Bun. Cadin ăsta, îi lasă acum, a obsat să moare unul. Nu moare nici Luca, e mort, nu moare pe nimeni, ești de bun. Ce goluri dai, Suhi, mâncați-și gura ta picane, ce goluri dai? Trage Mihailul ăsta. Bravo, Mihai, bravo, bă! Ia topit, mâncați, știți cum se topește aurul așa când îl bagi în lavă? Competiția sau ce? N-avea armuri de alea cumpărate în Europa. Erau de alea de la chinezi. Ce s-a făcut, mă, eroic, mă? Sunt și voi la o rotație. Mamă, ce gol aici s-a dat, ce gol s-a dat aici. Păreau că intră în blender și s-au dus, i-au păcălit. Doamne, mi s-a zbulit pe era pe mine la CSGO, incredibil așa ceva. Ce le tragi, mă, Mihai, mă? Ai murit Suhi aici. Ai murit Suhi. Ai murit Suhi. Dar oricum e bine, l-au omorât. A murit ca un erou oricum. Hai să vedem ce bani au și s-ar putea să facă halvai. Mamă, prin foc. Auzi-l pe mine aici, iau-te. Atrage, mâncați și gura ta laser. Trage laser aici, te pup, Vadi, te pup. Trage laser, mă. Da, mă, tank cu mare cu chei. E legendă în Franța asta, are 9 major-uri jucate, dar asta a lăsat că are 37, da, nu știu cât are. La un moment dat s-a jucat, s-a lăsat o perioadă, nu știu, lucra ca mecanic, parcă și-au adus ăștia înapoi. Hai, mă, să te joci, că joci bine. A revenit. Oh. Mamă, vezi că e bună rău asta. Nu, e așa. Ce cade? Îl ținea, ai văzut că îl ținea asta, dar uite ce cyborg, el ținea, s-a dat în spate și îl ținea. Și l-a spamat și sac pe Cadian. Bă, s-a dat în spate, deci a tras. Și și-a dat seama că e mare țeapă și că o să-și facă boost. E cyborg rău de tot, știi cum îi citesc? Știu ca pe o carte, ești de bun. Au toate tacticile făcute, mă jur. Cum mă tai head-ul acolo și te dai în spate și îl ții pe ăla direct la boost, dar nu știam că există până la momentul ăsta? Ce le faci, monstore? Bă, eu nu știam că există boost-ul până în perioada asta. Mamă, bine rău aici dacă intră B. Au făcut un pic de presiune pe acolo, care ceva, cred că mi hiță pe mid, e bine rău dacă intră. Pe vine cu bomba. Bine, veți țirave pe ăsta. N-avea armură ăsta, dar asta este. E bine oricum, 4-3, e bine rău de tot, mă, 4-3 de la 3-0, ce aveți, e bine rău de tot, e talent. Se joacă bine rău de tot, se joacă counter exact cum trebuie să joace cei. Mă, băieți, mă. Hai, băi, să facem și noi, să batem recordul ăla de 8200 de like-uri pe care l-am făcut. Hai să facem și noi 10.000 de mobili, oameni. Ușor, eu zic că se poate. And now just Heroic looking for an exit if they can. Steal a rifle, anything that you can grab your hands on right now. T-side of Ancient. Cât de bine joacă, bă, incredibil, bă, cât de bine au intrat în meci. Nu interesează de nimic, nu contează că joacă semifinală, n-au niciun fel de trac, n-au niciun fel de emoție, n-au niciun fel de presiune pe ei în punctul ăsta. Toată presiunea e pe Heroic, știți cum sunt ăștia? Sunt căcați pe ei, au pierdut ultima finală de major. Presiunea e full să câștige o major pe ei. Și joacă și teoretic cam cel mai bine din concurs, mi s-a părut un pic mai așa decât Vitality. Ce ați făcut, băieți? Al doilea timeout? Da, mă, ce facem? Și că în 3 runde punem timeout, asta e regula. Vor să-i scoată din ritm, mă jur. Îți dai seama. Mă jur, vor să-i scoată din ritm. Yeah, and you would love to see Heroic try and do what they did in the pistol round, which is push up, but again, that's not a strategy you can just default to every time. Am văzut, cum îl cheamă Patrioraș? Am văzut fără inel, ce? Nu, l-am văzut pe ăștia ăsta mai des decât... Nu vreau să zic. Vezi că sunt 2 săptămâni de 5-6 ori, 7 ori, dacă trebuie ceva uitat. Incredibil. Ce să vezi?
Zic, l-am văzut de multe ori, asta zic, că m-am uitat la counter de mei și pe ochi. Foarte bine, asta și trebuie aici, de băncei. Bă, ăștia au spălat, au set pe jos, i-au bătut la în finală, da, pe Heroic, i-au bătut în finală. Bă, e presiune pe Heroic, vă garantez eu că e presiunea pe ei. Focul e pe ei acum în punctul ăsta. Paolo. Bravo, Siuhi, mamă, nu vedea nimic. Bravo, Mihai, apeși tu prin smoke, bravo, băieți! Îl știu și pe Stavon ăsta, a murit Stavon aici. S-a băgat Chaos direct. Hai, traiera, tata, ai murit, Stavon, copile, era tata, ai murit. Și acum știți cum transpiră Cadian ăsta? Era tata, ai murit, mă, n-ai ce să faci, mă. Wow, ce se întâmplă, incredibil. Hai de capul meu. A apăsat Mihaițel prin smoke acolo, mă. Bă, dar nu cred că le-a zis. La mine, Costine, uită-te încoa la mine, că azi e istorie, uită-te la mine încoa. Mamă, cât de bine joacă, incredibil, bă, toată lumea, întâlneam asta la Comic Con și toată lumea zicea, bă, ce facem ea, bate, zic, bă, sper să bate, zic, joacă bine și Heroic, că e meci greu, nu știu ce, toată lumea era așa, știi? Și uite cum intră pe server și sparg 3053 și se chinuie să salveze AVP-ul, haide mă, merită. Mă, gata, bravo, băieți, e bine, scoșe, excelent. Bravo, băi, Siu, și ce coluri dai tu. Vă dați seama, discuția seară, Siu cu ești și cu un stur? Ce facem, băi, ce șustele facem la ăștia? Ei, nervi un pic, canadiane, hai un pic, nervi, Pune canadiane aia pe tine că te-au aruncat băieții. Adevărat, bag-o pe tine că ești rece la mâini, nu nimerești. Mamă, vezi că nu mai e vibe-ul așa de bun la Heroic. Parcă nu mai e vibe-ul așa de bun. The inexperience we always talk about as a factor, it's not showing yet. You gotta give props over to Shui, the 20-year-old in-game leader of Gamerlegion. Eu fi auzit, mă, că dacă ne-ai dunei. 5 in a row now for Gamerlegion's attack. Au încercat să facă ceva aici. Dar e bine, au controlul la B acolo, nu stau în bază. Pe mid ăștia nu se bat, deci dacă o să ocupe mid o să fie destul de harmless, dacă nu are mare bulan Stavon ăsta. Și au și superioritate mare pe utilități. E bine, e bună runda până acum. Chit că și-au luat nade-ul ăla un pic. Au oprit sac ăsta cu corp. Mamă, atenție. L-ai băgat în mid, mă? Nu, e în donut, e în donut, e în donut, e în donut. Mamă, dar-ți doi pe mid, unul în donut, ce ai? Bine rău de tot. Și intră pe, e singur Cadian, nu e nimeni în pe ăla, e băgat în ăsta. Cadian is alone defending this bomb site, and he's gonna get aggressive through the smoke. One shot. Bravo, bravo. Bravo, bun trade. Bravo, Isaac. Merge, a luat niște informație. Bravo, Siuhi, ai. Acor's gonna find a kill there and a smoke going up. Chiar dați save? Chiar dați save, băieți? If you find this kill, try to risk Te it. bași peste Siuhi! Trying to hunt down Tessus. That is so aggressive, but the fact is he's solo on health, even if he doesn't win the fight. How can he get back into the retake here? He's got the only kid as well. If he gets taken down by Kios, it's all over. Yeah, you're exactly right. Shush going to be walking in. He could be the guy to open it up, but the truth is, Îl ține acolo oricum. it's worth the entire round at the moment, and he might not even be really trying for this one. Flash to set it up, a little bit of a peek. Chaos good for the kill, and now the kit has been lost. Bravo, băieți, excelent! Ăștia sunt eroi, locul 2 mondial, niște băieți de pe Face-It. Marching on in this opening half. Bro, this is looking easy. Cum s-a băgat așa, animalic? Mamă, nu pot să cred, a turbat să iei acolo. Dar vezi că a avut ghinion niște bun, că i-a faulul, luase la flash și a avut ghinion, i-a trecut flash în ultima secundă. Nu se poate, am emoții incredibile. Ce monitor folosesc? Cam aceeași monitor pe care l-au și băieții ăștia. XOXL 2566K, ăla 360 Hz. Asta se joacă. Nu știu ce configurația la PC-uri, uite, am tot zis că îl întreb pe Mihai, dar a zis că se mișcă oricum bine, deci nu contează configurația, dar a zis că se mișcă bine. Nu-mi dau seama, nu știu ce PC-uri au avut Blast, că sunt tot alea de la RMR. Oh, l-a auzit eu aici. A făcut fake flash. Mamă, ce bine au răspuns aici. Ce bine au răspuns aici. Bun. Bravo, oi. Bun. Vezi că nu prea mai trag băieții de la Ho. The question is down on the flank. Shui could catch him. This is huge. Timing is everything. He knows someone's likely going to come from behind, but he could find Acor, and he will, before certainly falling to Shui. But no, not at all. What a turn with the MP9.
Oh, l-a văzut. Ce rundă proastă, bă. Mamă, ce rundă proastă. Nu pot să cred, ce fighter. Ai. Burst of a lifetime there for Stown. I can't believe he just kept jiggling back and forth and just sending out little pellets to hit Sue at the end of it. That was the round that they needed so badly. That's losing 6 in a row, and Heroic making it back with good flank and some really impressive work here for Stown. E beton armat. Kill is basically for free, but the follow-up one is way harder E to beton get. armat. Oh my god. And this time it's almost like the boldness of having those pistols allowed Heroic to get to jump on some of those flanks, right? Stown making that bold play, pushing up middle, wrapping around very quickly. A plecat pauza, aia zic, exact aceeași tactică ca pe overpass. Iau multe runde la rând, iau una, pauză, direct să dea rundă bună. Și noi ne ocupăm cu spam-ul, nu? Asta zic. Hai cu un spam acolo, băi, hai cu un spam cu toate stickerele aia Gamerlegion de pe... Noi cu asta ne ocupăm, cu spam, atât putem să facem. Hai cu spamul ăla puternic, dacă vreți să scăpați și cât un like acolo ar fi tank. Hai băieți. Hai băieți. Still a very open game. It's just that it's impressive for Gamerlegion, but nothing's really been decided yet on the map. Au cumpărat. Still a lot more. Au bani pe lume. Da, prostie. Se pare că au numai pistole. Au bani ca lumea, ce deci au luat full și acolo mai erau 1500, sunt bine. Mai cumpără de 2 ori. Și ăștia mai cumpără oricum dacă fac save, că au rămas aici 4 în viață. Mă rog, că i-a luat Leco de fapt, că au rămas 4 în viață. We'll see if Heroic know what they're doing now with the rifles are back. Very passive at the A bomb site. Shush watching from CT spawn. Ăștia sunt danezi toți? So Shush can be mobile towards middle if necessary. Da, toți. Make a decision based off what information Yabi sees. B defense is shored up pretty well with Cadian and Tesses. Down over towards Jaguar. And for the moment, Gamerlegion just waiting. Pare că vor să termine B la cum stă ăsta cu bomba. Au luat mid-ul Mihai cu Isaac, pare că vor să termine B, bomba văd că e încă în bază. Bravo, Isaac. Bravo, ce faci, Cadian? La somnul, pune-l geacă pe tine. Mihai, îi cheamă acum. Îi cheamă că-l știu pe ăsta din aia. Ar trebui să-l știe pe ăsta din aia, că l-a auzit pe Yabi. Se duc acum. Nu, se duc, e fake B. Da. Bravo, bă, acolo, bă, ce i-au făcut, l-au tras spre varianta acolo cu molotov, cu flash, cu de-alea. Mihai, opa, Isaac. Știu pe acolo, o știu una acum. Let's not go there. Let's try and see Bravo. if we can switch it around. Immer in the middle. Un singur B. And now instead it's on Stown to defend it. Îl omoară aici că-s doi. Bravo, excelent. Acționat aici, bă, frate. Bine rău. Ierwan CS aici. A sărit la primul KO să-i tragă ținta lui Stavan ăsta în dreapta și l-a omorât al doilea. N-avea nicio șansă Stavan aici. Mamă. Așa-i tragi, mă, Isaac. Lol, îi vede... Se vede acum. Da, se vede, e un gap acolo, e un pixel. Că și el poate să ține de acolo cu sniperul. Nu prea înțelege băiatul ăsta, a? Nu prea. Vezi că e bine rău de tot. Bine rău de tot. Hai mă băieți, mă, hai cu finala, mă, tată, mă. Vedeți, mă, ce înseamnă un spam bun? Adevărat, spamul adevărat. Degeaba ziceți voi, dar spamul ăla... E ultimata noastră aia. Ce marfă, îmi place mult rău de tot cum e grafica asta de... And you can see tactically how that just completely breaks them down. 7-4, round number 12. And this is just a wild way to get this day started. Yeah, I did not expect this whatsoever. Gamerlegion up by 3. Heroic going to have to buy with a single saved rifle. They got plenty of M4s to bring up next to it, but no op on Cadian. Hasn't exactly been super impactful, so maybe not the biggest deal in the world. Sunt două hărți, best of 3. Asta e harta pe care a ales-o Gamerlegion Ancient. Următoarea este Ancient. Următoarea este Inferno, pardon, și dacă e nevoie Mirage. Da. Joacă bine, arată bine harta asta. De ce să nu... Sper din tot sfârșit să ajungă la Mirage. Dacă se ajunge la Mirage, eu sunt happy. Mamă, 3 direct pe jumătate acum. Și-a dat seama că dacă stau din spate e cam spar cu bătaia. Nu, mă, de ce apeși tu acolo? Mamă, ce noroc aici. În viață.
make Acor a little bit passive with only 1 HP. Oh, the spam starting to do a lot of damage. Shui's down to 34 as well. And Stound's starting to get a little bit peaky. He's got reinforcements behind him if he goes down, but timing seems to be with him. And he's got one, controlling B lane. Smoke is up, and that's going to help out Stound and Yabby on the other side. Mamă, cam în bază acum. E situația aia cam... A little bit more aggressive from Heroic, and it seems to be working out so far. Wide swing for Stound. Kios is out of the round, and actually, Cadian, what a ridiculous move. He pushes right through the smoke, and they were not ready for it. But look at how Gamerlegion is restricted from moving around the map in this round. The mid control that whole time, B lane control that whole time. Aici dacă dădeați și gol aici cu contact în B, contact în A, pardon, din prima A, mamă, era tank. Erau ăștia 3 pe jumate, 1 în B, era singură la nai, băgau la balamuc acum. Nu era oricum. I would love a replay of this round where Gamerlegion, instead of doing what they're doing here, which is about 55 seconds, like they're pushing for something, if they wait, because at about 40 seconds, Heroic had no grenades left, which means they can't smoke off the middle, they can't smoke off the doors outside of the B-bomb side. Da, de ce am și o curiozitate. Când îți alegi harta, nu îți alegi ce parte joci? Nu, ce altă echipă alege partea. Ok, Heroic au ales CT și pe Inferno mingea, tu alegi teren. Ceva de genul, da. Exact așa e. Și pe Inferno cea mai probabil Gamerlegion o să înceapă ei pe CT, cred. Sau poate să aleagă chiar Tero dacă se simte ei așa mai nebuni. Honoracu? A încălzit, a? Au încălzit la ce bucăți au tras. Te pup, Rădăi. Mersi frumos din țică de toate donațiile. Vă pup, băieți, bine. Vă pup, mulțumesc frumos de subscribe și de... Încă o dată, mersi frumos, Adi30 de 50 de gifted. Hai, băieți. Haide, mamă, că se poate, mă. Boys, vine la Comic Con. Dacă veniți la ora 11, vedeți că ne jucăm 1 la 1 și dacă vă bateți, luați un monitor 360 de Hz. La standul Legion la Comic Con. Ar merge spam, ar merge spam. Voiam să-l mai ținem un pic, să se umple acolo la ultimată. Are putere mai mare. Dar merge și acum un spam. Să te face 96. Iar se bate ăștia pe momentul. Dar acum au consumat multe utilități. Multe utilități. Au consumat acum. Ema looking for a further push. There's a flashbang setup. Looks like, excuse me, that's a Molotov. Off the contact from Yabby, Shush'll drop flames. Look at how many grenades they spent already. Gamerlegion, I mean, if they just wait again, keep waiting a little bit. Și încercă același lucru acum. Sure, if you swing into that right now, but what happens if another 20 seconds go by? They're going to try and see if they can test it out right Bravo. here. Bravo. Get the opening. Sure, the Molotov is down. Bravo, Isaac, aia zic. Muri ca un erou, îți dau cuvântul meu, ca Mihai Vitează. And it's a 3 versus 4. Tessus and Stound, though, they are aggressive and they're holding it still. They don't have any more grenades. Și-a mai plecat unul spre ea. Oh, bun. S-a rămas. It's just him. And they're quiet. Tessus is coming back now, but it might be a little bit too late. He's going to call it in. There's the bomb on the ground. Tessus is getting overrun. And Stound, he can't escape. He has to stay in this tiny corner to fight. Bravo, Acor, excelent. Full blind. Să nu-l prind. Bravo, Acor! Bravo! Îl omor full blind pe ăsta și zici direct pe Cadian ăsta. Excelent. Bă, nu știu ce să zic. Ar putea fi City, depinde cum joci, depinde cum joci, poate fi și Counter și City, depinde de utilități mai multe chestii. Mamă, Isaac aici rege, mâncați. Acolo arena e greu. Mamă, uite ce flic i-a tras, bă! Ce mă, Iabi, ai nervi? Ai nervi? 3-round lead now. Gamerlegion's going to take a lead into the second half regardless of what happens. Era full flash? Sau așa apărea pe... Iabi, zici că e Dobby ăla din Harry Potter. Ce? Ăla Acor era full? Era full, da, full, dar și apare pe reloare să se vadă că i-a tras prin flash. Mamă, iar e contact în A. Aia zic, contact în A, bă. Doar flash-ul. His job here is to just get a kill and survive. That's the only thing he has to do. There's one. The spray on the side is almost perfect, but
They'll stay alive. Isaac still living through this one. And now they're up close. Heroic with a one-man lead, but we've seen earlier how quickly that can disappear. One shot for the... Oh, and actually they're going to be running through. The bomb isn't even planted yet. am murit, e tras acolo. Bravo, Mihai. Now some shots are ringing out. Acor. Mai am un smoke oricum. AWP, he'd love a bomb plan right now, but he's feeling a little bit worried. Now Molotov goes down right on top. But they have the man lead now. Gamerlegion, they're bringing it back. That's great utility from Heroic. They just get checkmated by one more smoke from Gamerlegion. Plenty of time for them to get this bomb planted safely. Yeah, you're right. Shush, trying to walk. Ce famos Suci, mă, ai încercat să te bagi, bă, și bravo, bă, Țiuchi, nocință, i-a luat și ăsta AVP-ul. Să moară și AVP-ul și ar fi bine rău de tot, dar n-are cum să scape aici. Ai... Suhe goes down, and round number 14 for Gamerlegion. Absolutely nothing that Cadian could do about No, e ori rău Hantu acum. E ori rău Hantu acum. Even getting the opening, even calling in the rotation, they just can't make this defense work, Heroic. Ce facem, ăsta e prost? N-are de ce se duce la bombă, e prost? Ce încerci să omori, au 10.000 bani, pierzi AVP-ul? Doamne ferește-mă, ce... Trage, Mihai. Stânga, stânga, stânga. Bravo. Ce făcea, mă, se ducea să pierdă AVP-ul? Incredibil așa ceva. Ce se ducea acum la rundă, aveau 7.000 bani toți. Am crezut că nu văd eu bine că n-are def. N-avea def, n-avea nici bani de AVP runda următoare, ce încerca să facă? Bravo, mamă, ce vine la urmă Mihai pe ăla cu plăși aici, că se schimba runda dacă. Vreau brazil, siuși ăsta. Știi, mulți băieți oricum care sunt la Major. Și după ce în general, romul din Paris. Deci 5 ar fi lux și uite ce au 3 smocuri. Ai, dar se duc tot așa și sunt 2 acum. Nu cred că se, cred că doar cară. E fake, nu, o să care de 2 ori, o să care de 2 ori. Să care, să pară că vezi, domne, e fake, how about, se ducă ea spre B. Și după o să intre tot A. Nu, ăsta nu o să se bată ca Diana ăsta. Dacă îl omoară pe ăsta primul aici... Bravo, Acor. Și pe ăsta îl știu. Bravo, bă, i-a tras și i-a omorât pe toți, i-a tras și prin ăla și... Excelent. Bravo, bă, excelent, bravo, Mihai! Mamă, 2 la 1, atenție. Au omorât ăsta 2 și are și viață. Nu te întorci tu, nu te întorci tu că ești băiat deștept? Nu te întorci tu că ești băiat deștept? Fugi, Mihai, să dai! Dai, Mihai, cu picioarele tale alea mici, repede, dai repede! Hai că rămâne ăla acolo oricum, nu riscă. Nu se așteaptă să fugi din prima. Prea o viață, asta e problema, dar ar trebui să pună bomba acolo să-l țină pe tese, să n-are nimic de cărat. Mamă, dacă ar fi plantat să poată și țină un pic. Yeah, he needs to find out. He just wants to get a feel for where Tessus is. Is he middle? Is he coming through this side? Or some flanking all the way through T-spawn? That's the only thing that he cares about, just getting the information. And Tessus, he's seeing nobody, he can't find it. Imma sneaking up on the... Bravo, Mihai, excelent, bravo, băieți! 10-5 versus Heroic, ce au avut 3-0. Ce T-side, bă, ce T-side talent! Ce? E fratele lui meu ăsta? Sau e ime hologram? Nu, e, cred că e frate. Tu ai văzut ce semăna? Tu ai văzut ce semăna? N-ar fi exclus, cred că e frate sumo. N-ar fi exclus, că are un frate geamăn Mihai, fără mișto. Serios? Da, are un frate geamăn, fără mișto. Chiar are un frate geamăn. E frate sumo? E fratele lui? Cred că e frate. Ce caută e în public? Te pup, Aria, te pup. Mamă, ce T-side, bă! Ce T-side, bă, Laur, incredibil! I felt like that was something that I could help provide in the commentary booth that no one else was doing quite yet. Incredibil, bă. M-am trezit dimineață și m-am uitat pe HLTV și m-am uitat toată să dacă i-au bătut pe monte aia. O să mai dai și X2, auzi. Merge un X2 aici, da, da. Deci m-am trezit dimineață și am mai verificat toată HLTV, că nu știam sigur, popoare ar fi bătut ieri, n-au bătut, n-au alea, dar are un frate geamăn, Mihai. Dacă joacă frasul geamăn, auzi. Și el e în public. Ce ai, mă? Gândiți-vă, ești nebun, Heroic, ăștia locul 2 mondial în condiții în care au fost pe primul loc, uite și tu, până acum 2 săptămâni au fost pe primul loc.
Și uite, am mai avut aici, ia uite, din noiembrie până în ianuarie au avut 3 luni de pe primul loc. Ce-i? Echipă top? Top. Ce-i top? Top echipa. Da, au intrat cu băieții aia care... Mamă. E incredibil. Ha, mă, că se poate, mă. Mamă, să ia pistoale, că n-am luat prima rundă de pistoale și nu se ia pistoale și e tank. E geamăn, am pus story odată, dar păi, eu am zis că are un frate geamăn, voi credeți că vă minti, ești nebun? Trebuie oprit orice spam cu Gamerlegion acum. În momentul în care începe runda de pistoale, atunci trebuie să-l puneți, că acum ne scoatem de aia zi, ne eliminăm din puterea ultimatei. Stai, acum, mă sună să imogen, acum am văzut. Că n-am mai stat pe telefon, deloc. Apo, băieți, vă mulțumesc frumos pentru story și pentru tot ce trebuie. Cred că se uită băieții de la Comic Con de acolo, că ziceau că vor să pună meciul pe... Șefule, să iei situ o apa cu magneziu să aduci stream-ul pe picioare. Șefule, am luat la vitamina D azi, zici nebun la cap, am stat o oră la coadă să-mi iau un burger. Hai să că nebunesc. Am stat 20 de minute la coadă la Meatbusters și când am ajuns mai erau 3 persoane în față și am zis nu mai avem carne în următoarea jumătate de oră și am zis cum să nu mai stau eu. Păi am mai stat 40 de minute la coadă. Practic eu am terminat la 2 și de la 2 până la 3 am stat doar la burger și să mănânc. Și m-am condus acasă. A fost show. Mai merg niște like-uri, Chiar e și eu să dau like. Bă, da, ar merge. Suntem 9600 de oameni, 5200 de like-uri, dar ce vrem, mă? Tot e ceva ireal. Îmi scrie lumea pe WhatsApp că nici la fotbal nu dau așa emoții. E incredibil. Bă, ce ai, mă? Eu care sunt noob la sportul ăsta, la jocul ăsta, doamne. Mi-a rupt mintea în două. Ia? One more mid, guys. I think coming heaven. That's a cave, guys. Nice, cave guys, guys. I have cave and city. Always. One cave. I'm blind. City. City. Cave us. Pick up Freddy. Fucking go, guys. Wow. Azi ce a zis Mihai când am murit și s-a făcut 3, nice 3. Da, mă, ce ai? Nu, a zis nice 3 direct. Oh, it's been made way more difficult already. Trebuie să ne pregătim de spam. E real, bă, ce le faci. Hai, bă, hai repede cu spamul la pistoale, băieți. Deci, Iglu în echipa asta este Siuhi, dar după ce au fost și mai pârnaie la rundele de pistoale, oamenii s-au calificat pe la Major fără să ia rundă de pistoale, gen și mai proști la pistoale. Acum Mihai e responsabil pentru rundele de pistoale, deci toate etapurile pe care fac la pistoale sunt practic responsabilitatea lui Mihai. Iar omor Mondo e la pistoale ca Dian. Nu luăm și rundă de pistoale să fie 13-5, mă. If they steal this round back, that would be devastating to Heroic. Shush is making absolutely sure that's not going to happen. A tras prost aici, trebuia să moară Cadian ăsta, nu se așteptau și au tras prost. Justify saving the armor. There's probably no wrong or right move here. If you can fight, you know, you can try and swing yourself back into it and just warm up that pistol a little bit, but this round should be impossible to win. Yeah, absolutely should be. And he's not even going to move past this point. Oh, maybe he will. Maybe he will. No kit. And as you mentioned, this is pretty much impossible. He's looking for any peek, anything that someone's going to give him. Tess is in the back lines, trying to cut off the flank. He's going to fall this down. That's pistol round for Heroic. Both pistols in their favor. Let's go, boys. Let's go. Hai. Bă, dar n-ar fi luat, bă, și o rundă de pistoale, bă, să moară Jane. O rundă de pistoale, bă. A tras. That should have never happened. Cadian should never get a second kill in that fashion. Soartă, bă, Cadian ăsta la runda de pistoale, ești nebun. O fost mort tot meci și uite ce a făcut la pistoale. A luat singur 6 runde, mă jur, cu pistoalele astea. Sau hai să vedem, Force-Vai-ul par rusători. E bine că ăștia au macuri și dacă câștigă runda asta, dacă ar omorâ 1-2 acum ar fi fiță. 1-2 să omoare acum ar fi talent de talent.
And Heroic, we mentioned earlier, the desk were talking about it too, how they are one of the least likely teams to suffer an upset the way that things are playing right now. So they should be able to do some research, and you can see they're doing exactly that. Send out KD with the Mac 10, just let him off the leash. And find some more kills. They will clean up this round. They actually do attack the stack, but with the flank coming in, it makes it very easy to win. Yeah, but also the weaponry they went up against, and knowing it's unarmored USPs. Voi să nu mai spamați cu Heroic Twitch. Asta ca să ne uităm la pauza dintre hărți pe Twitter și vedem ce s-a pus și alea. Dar nu stau să dau alt tab acum, că pierdem momente de pe scenă, momente live. Tweet-urile alea rămân acolo, le vedem. Avem 10 minute pauză după prima hartă, le vedem pe toate. With the M4s coming out a little bit early. We got such a great blueprint from Sue on the first half of how to break down that CT defense. Asta, runda asta, dacă e acum să intre repede meci. Bă, dacă pleacă spawn, merge spawn. They exploited that more. They started exploiting the B-bombs, and it was so well laid out for us. Haide, runda asta de arme. Runda asta de arme, băieți, haide. Haide, băieți. Gainer to exert some influence so you're not playing to Heroic's tune throughout this half. Cadian gonna stick on the Mac 10. 13 cu 9, Mihai, oricum. E acolo. Stavan 15, 13 Mihai, 12 Isaac, 12 acolo. Și 12 Cadian ăsta, dar omorât 7 la pistole și în bun. Mă rog. They're going to be fine, Gamerlegion on that front. They do pop through the middle, put up a smoke of their own. Cadian charging. He really wanted that fight. He definitely got it. Isaac shuts him down. 4 versus 5 to begin with, and even if it's just a Mac 10 lost, I mean, it's still a man down now, pushing forward, and shush, I don't know how he knew, but he read that very well. Just prepared for everything. A-Core's pushing through a smoke. Oh, they'll never expect this. Surely, they were already close up in A earlier. They won't expect this mid-round push through the smoke. Oh no. The timing here, he's going to be walking right into Yabby. He sees the shadow. He's good for the 1 kill, but he has no idea that they're already out. That was a sick move, but it might have backfired in the end. L-a văzut ăla. 3 versus 3 here. And Isaac ce rundă haos. away through the tunnel, trying to get in there. The Molotov will slow him down. Kios and Sue is coming in from CT spawn. Prea utilități acum, asta e problema. Smoke left and no diffuse kit at all. So they're going to be in a lot of trouble to try and reach. Și ăsta, bravo Isaac, bravo Isaac. Isaac just picking them apart. Down is on his own. Not a better player right now you'd want in a 1 versus 3, but my god, it's going to be hard to win. Now he does have a chance to maybe slip the net here. Bomb on his back. And he's going to be watching from that one. Yeah, he knows the position of both players. Chaos gave it up in Temple earlier, and Shui made some noise jumping back, so Stown has a complete read of this. Off to the other bomb site, and just now, Gamerlegion is going to start putting the pieces together. Nobody's home at A. They got to be cautious to clear out behind some of the boxes, but they should start to get the piece of information, and the plant going down is surely going to seal it. Stown with the fake buys them a few extra seconds. Seconds they might end up needing in this. With a 10-second defuse ahead of them. Every single second is going to count. Stown needs to look for fight. One fight before the bomb is tapped. Da, îl știe Suhi ăsta că s-a dus pe banană, cred. Uite că a luat timp full, a văzut, știe că ori, adică e în spate cumva. Could end up making the whole difference here. Kios, yeah, they're going to be smoking it up, but Stown really care at this point. Ce smoke? Tapping the bomb once, he walks right through, and Stown, it doesn't get any better than that. Now a lot of trouble, 10 seconds on the other side. He actually will hit him down to 25 health, and he has to come off the bomb. He's down in a 1 versus 3 to bring it into this opening map. That is a tough loss to swallow if you're Gamerlegion. So close yet so far, and Stown makes his presence known in these semifinals. Și unlucky, bă, că l-a prins pe ăsta aici, uite, vezi pe coming through the smoke, calling the bluff and challenging. Not leaving it all to chance with the spam. Absolutely perfectly played. There was 4.97 seconds left. If he had had a defuse kit, Jason, he would have beat it about a 300th of a second at the end of it. N-a apucat să-l țină pentru că juca se avansa pe banana acolo, dar n-are nimic oricum, e bine rău, tot avantaj. Mamă, să direct, ce bine au răspuns aici. Ce bine au răspuns aici. Ce bine au răspuns aici. The fire at their feet once again. Yeah, great call from Cadian this round as well. They spot the B aggression coming out of cave, so Cadian just says that's a lot of resources on this side of the map. Bun, atenție. 2 kills back in quick succession. Oh, they're going to go for this.
Să dau 2 kill-uri prin smoke să ia runda. Au ieșit fix când nu s-a uitat ăla. Bravo! Good trade once again. Sure shot, he's been found out. They can probably guess where Jabby is. Nu cred. Alright, they lose what they have, but they wanted to put some pressure on. It was 10-9. Heroic winning 4 in a row. Ce mereu am o ramonă de la BS, anumite setup-uri pe care le fac, da. Yeah, it is, but now you get a little bit more money in the bank if you're Gamerlegion. Now you're going to see a couple of kits picked up. Da, cred că te referi la site-ul ăla, că acolo a fost pe site-ul ăla în principiu. Acor's got the AWP. So a much more staunch and powerful Gamerlegion defense coming into round 20. But between some good calls and a nice clutch from Stown, this is a great start for Heroic, now within 1. Yeah, they are getting there. One flick of that AK, Jabby trying to take down Immer, and he will eventually with a little bit more of a burst coming out. Those are the kills that Gamerlegion can't lose early. This is a minute and 40 that they're playing with the man disadvantage. Heroic is going to chew this up this half if it happens too frequently. So hard to blame him though, the way that he's been playing throughout this tournament, to not have the, obviously he's going to have the confidence, right? He's thinking, I am going to win this fight. Yep, that's exactly right. Tessus has walked with a smoke in the middle, taking a huge risk. But he's found an empty red room in there. Again, we saw what happened in the first half when Illa and Sui made their way into the middle. Dacă s-ar fi băgat Isaac ăsta, bă, acum, mamă, cum era talent. Isaac pushed up in towards A, you kind of have to make a push. Even though it's a little bit risky, you have to start moving. You're the only player who can gather information. Your teammates over at B are under pressure. They know there's presence in Jaguar. Acor with an AWP can't shift over on the rotation due to mid being lost. Isaac has to make this play, and I think it's just coming a little bit late. He's doing what you wanted, but you're right, timing is everything. Sure, going to get the one kill, and Yabby on the good return. And the B bomb side's lost, and Tessus is control of the rotation. They have absolutely no fear at the moment. Stown, he's walked into middle and actually making a fair bit of noise. He might be found by Isaac, might be close to a free kill right here. Yeah, there we go, but still, it's too late. They can't really win the round. Again, they do not have the defuse kit. That will tie up the game. We're at 10-10, Jason. Mamă, ce rău îmi pare de rundea 1 la 2. Ce de pistoale, bă, runde, Tessus is walking into the A bomb site now. Yabby's over at mid, keeping them pinned down. I don't know how far they'll go because the money's not great for Heroic. And it seems like everyone's just called a stalemate at this point. So, 10-10. If you didn't know already, you can see the power of that mid position for the T side. It just makes it so miserable. You were even you called it like 10 seconds before it happened. Right? Isaac did move out of the A bomb side. He had the same idea as you, but it's such a long map going around that he couldn't make it in time, unfortunately. And I mean, that's again another thing though for Gamerlegion. If they had more grenades at the B bomb site, maybe they could have slowed it down. Let's go, boys. Two Molotovs, then they can buy time for Isaac, but they just don't. Mamă, au luat ăștia ambele lunde de pistoale și 10-10 incredibil, bă. Dacă luau Gamerlegion lunde de pistoale, Paulu. Era altceva. Cred că trebuie să simțim un pic putere de pe chat. A lot of rounds to play where Ash can no longer get involved unless Heroic allows it. His last chance to get his boys on the right track. Zic, iar au pus pauză și iar trebuie spam-ul ca să se ia runda și gata. Și așa termină 16. Many times before. We know what it's like to make a comeback, and we've been on this stage before. We know how to handle the pressure. 10-10. Mamă, dar la pauzele astea parcă stă timpul în loc, vreți să vă mint? Cobblestone fans rise up. Come on. Parcă stă timpul în loc. It's the moment they've been waiting for. They just want the Dragon Laws. I know what you guys are into. Round 21, up in the hands of Acor. That's going to be in Donut. 3 defenders at the B bomb site, but Kiaz and Ima. Dacă chiar păcălila halba ăsta ar fi tank. Zui with the SMG. Oh. So the rifles leaning towards mid and A, and that looks like it's exactly where Heroic want to go. Oh, another opening find in middle. Beautiful from Tessus. Yabby's challenging up the B ramp right now as well, but Tessus controls everything. They're just so deep on the map. You could see Sue is running back. He has no idea that someone's going to be there. And I'm feeling so confident, Heroic. Ana vede o rundă bună. Gamerlegion. Pierde entry-urile în continuu. He wants to survive this round. He's got to fight his way out. He's got to fight towards middle. He needs to hold this line against Tessus. This one kill could open up his escape, but it's going to be tough. Tessus has the angle. Nice and easy as you like. It's only going to be Emo with an AK. Au nevoie de o rundă de asta bună, să le dea un pic de încredere, că pierdând pana mea 1-2, pierd pistoalele, se duc rundele ușor. După runda aia a murit Mihai pe jumate, s-a spart harta în două. Being quite loud inside of the arena right now, trying to cheer them back on. They don't even need that anymore. They're doing fine on their own.
Imma getting flashed out and sprayed down by Shush. Do you agree with this, Jason? It feels like Mamă, dar au venit brazilienii și aici, mă, incredibil. so impressive, but this T side for Heroic feels so much more forceful. It feels like they are just taking parts of the map over. They're just winning those fights. Da, mai dau puțin dacă câștigă Mihai. La fiecare hartă câștigată dau un puțin giveaway. Since that clutch happened, we haven't been able to see Gamerlegion's defense. They've gotten picked off at mid twice really early on in the rounds. We haven't even gotten to see what this defense might be able to do if they have a man advantage. If they go into the mid round with an even affair of a 5-on-5. They must sustain early here to give themselves a chance, or else this is going to spiral out of control. And all that emphasis towards middle, Heroic's playing the same game. Success in middle is going to weaken the B defense, and Heroic want to exploit it. Chaos. Good smoke down to try and slow them, but the utility is so good from the Heroic side. They pushed him out of there, Sui in the corner, and he's not even ready for that push. Down will get the kill, and Shush is going to keep it going. Chaos, he wanted to be the hero to fight his way back, but he can't. 3 versus 5, another bomb plant, and Gamerlegion, they need the rifles. You'd love to see a Heroic retake of this one, but it's not going to be possible. Leave it alone, save what you got. The Danes, once again, look unstoppable. They are going to be winning 7 rounds in a row to kick off the second half with. And I think now they're going to be way more dedicated to the hunt. They've got cash build up, they've got some momentum. They want to take some rifles away. Acor and Isaac will be hard to find, but Imma over in middle is on an island of his own. So many choke points to worry about. He's been spotted now, and Yabi is just going to stroll in and find an easy kill. Oh, Acor, you better be careful. Good thing you hit that shot by one more. Cadian's wrapping around. So critical to keep this. Oh, shot not baited out. Well done from Acor. He's going to survive, but it's a 2-round lead still for Heroic. All right, that got a bit expensive. Acor could have easily been dead, but well played on his part. 7 straight for Heroic coming back into this game. It was a 10-2 run in the first half for Gamerlegion, but that seems so far in the distance now. Heroic in complete control. Is this what it means, Jason, to be the second time in a semi-final of a major? Is this what it means to have the experience to be able to summon this kind of strength? Because they really looked defeated in the first half. Opa. Heroic rushing it off like it was nothing. Gata, boys, am venit. Bringing it back straight away. S-a întâmplat. Am făcut iar un save. Second Imma in the middle. Da, a salvat polarul. Jaguar Și tunnel. cred că atât. And Chaos a little bit further back on B, but they don't have that much to fight. Și ăștia au luat rundele de fiecare dată când au controlat midul ca citești și au băgat. Mi se pare că nu prea mai au încredere acum să se bată așa agresiv pe jumate. Au băgat acum. Bă, nu e o șansă să ajungem în finală, e semifinală. Când câștigi o semifinală, ajungi în finală, nu e o șansă. Dacă bat aici, sunt în finală, joacă mâine la 6. Dacă pierd aici, terminăm pe locurile 3-4 și au asigurat $80.000. Echipă, mă rog. A finish at the B bomb site regardless. 1 minute left on the clock. Bravo. That's a nice opening kill. There's Acor. Well, the presence of the off forced them away. You wanted him to be aggressive. He's delivered so far. More spam coming out. Through the smoke, they almost catch Chaos. And you're not expecting, now you'll know, now you'll recognize the sound of that gun and realize there is a scope on the other side, even if it's not the AWP. They're really worried to cross Jaguar over towards middle where Cadian is to kind of change the angle of attack towards the A bomb site just because of that off. Mamă, ia se că acolo poate face runda cu vieți, că cred că le se duc. Bravo, acolo, excelent, bravo băieți, haide mă. I-a auzit, să dau info. This is a desperate play, 20 seconds, but hold the phone. Cadian runs right in and smites Isaac towards that position. Bravo, Mihai! Bravo, la runda, bravo, Țiuiante! And they will win another round, losing so many in a row. Mă, Mihaiță, mă. They needed this. Deci prima rundă pe care au luat-o a fost când au făcut ei. Yeah, so desperate. You could see from Cadian getting that opening kill. Caution to the wind. What a great round from Acor. Having an impact where his teammates haven't been able to at the opening kill. Aici Mihai au bam și pe ăsta și după aia tras și ăla. A nice double kill with the 5-7 and a timeout called from Heroic. They want to ride this wave hai un pic, că pare că ne-am all the way înmuiat to un a pic. map 1 finish. They don't want Gamerlegion back in things. Dai seama că s-au înmuiat, tu? Nu? Un pic?
Bă, No, why would you give them the opportunity? ideea e că ei știu ce au de făcut, că e harta lor, adică nu e probabil că fac ăștia ceva așa, dar... Este de moral așa că le-au mai tras. Un pic de moral, au și avut un pic de ghinion. Mai au o rundă și după asta ok. De-aia că au stat cam pasive așa, adică nici nu au avut foarte multe soluții, că n-au dominat ăștia economic, dar e un pic mai agro așa, un pic mai agresiv. Iasi and Sue a little bit lower on the scoreboard right now. Eco dacă îi bat acum, nu? A couple of good rounds out of them could actually change the tide of this battle. 1 or 2 rounds. And Gamerlegion are going to feel fresh once again. I don't think he spotted anyone on the side. Rămâi și uite-te, copile. For the smoke any second now. He's got Isaac on the crossfire, but it's down. That is a fantastic opening in the middle. And Tess is ready. That's desperate spray for the smoke, hoping you get anything. Ce soartă, nu pot să cred. And Yabi's holding tight here. If they walk into it, uite unde ține ăsta, bă, incredibil. One step to the right, and he will be dropping Chaos 5 versus 2 now. It has to be a triple kill. It has to be a triple kill for Shuey. They're only going to give him a look of 1. Sound is still there in the doors. Acor is getting wrapped a pound quietly. Oh, the transfer is not quick enough, and it's over. S-a băgat bine pe mid acum, da. S-a băgat bine pe mid acum, dar uite ce ghinion, nici de bun. That's maybe the only way this round is going to be working out. Cadian is walking in there. No, Shush is wrapping upon him now. Yeah, he's walking up behind him. He's surely sandwiched in and absolutely dead. Gun barrel is there, and Shush not even going to bother with a knife. He'll take him out clean instead. 13-11. A small speed bump in that previous round. Este de detaliu, uite, dacă se uita acolo, dacă îl vedea mai repede pe ăla. Ăla a văzut chiar bine. I-a dat Isaac ăsta în cap, a avut ghinion că putea să-l omoare Isaac și uite, vezi? Ține-te să zic pe câte ești, ia. Au bani oricum și în următoare. Haide-mă. Dar trebuie runda asta altfel, e groasă. Au avut și noroc, auzi, noroc, un pic. Ia vezi smoke de ăsta din bază, direct rașina, nu. Cadian has this defense on a string, but they're getting an idea of what's coming now, and actually, Heroic not moving in as convincingly, so the defense will arrive as this first round of smokes clear. Yeah, they might have been worried about some counter utility, but it never really arrived, so they're going to know that. Ima. Here. He is on a bit of a flank through the middle, but Jabby's walking in behind him as well. He could get shot in the side of the head, and there we go. Jabby just finding him out in the open. And that's another thing that the slowdown for Heroic has given them. Pulls the defense on the other side of the map out of position, and now you've got no idea what's coming. Sound with another Isaac caught off guard. It's all falling the way of Heroic. Masterclass offense on Ancient, and Gamerlegion have nothing to say. Stretched apart in this round, Jason. They just got pulled all over the map and they weren't able to handle it. Tessis will take the kill on Sue. And now it is Acor again, 1 versus 4. Last time maybe it was a 1 in a million. Ia, Biesta era singur la B acolo și cumva se mișca singur pe artă, n-avea nicio treabă, vedeți? Și s-a moralul. Dacă era scorul invers, era ea Beast pe ultimul perete de pe hartă. Unbelievable run. Sure, they're losing some rifles here at the end, but they are happy to try and take this away. They know he will not have the money to rebuy this rifle. Yeah, this is actually super valuable to take out of his hands, and I think Stound's going to do it. All right, at the end, 14-11. Gamerlegion have no timeouts remaining to slow down this push from Heroic. They have very little funds to fight back with. This might have to be a half buy. Let Heroic get to 15 and hope you can finally figure it out on defense to rattle off 4 in a row for overtime. Mamă, dar uite stavul ăsta aici, cam cum îl vezi așa bine acolo. E halba asta oricum, hai să vedem, poate halba asta. Nu mai au nici foarte mulți bani, dacă iau 2 runde sunt înapoi. Right through the smoke in A main, Acor and Isaac. Oh, they're gonna meet this. Flashbang is perfect. Handled perfectly yet again from Heroic. Into a 5-on-3, and Ima's rifle hasn't even had a chance to say a thing about this round. You know, the one tool that they did have, sure they picked up an AK here, but Heroic already going to be at the A-bomb site, ready to put the bomb down. Cadian picking off Kios as well as he was trying to make his way out. He did have an AK on his hand, so he probably wanted to make some sort of a play. Sper, deși la cum se mișcă cadea, nu știu să zic. Sui, he's close, he can stick around, look for a rifle, but he can't win the round.
15-11 going to be the scoreline. Heroic with an absolutely world-class performance on this second half. Luau și o rundă de pistole, aveau 14 runde acum, era altceva, dar fără pistole e greu să câștigi o hartă, e greu orice ar fi. E greu rău fără pistole. Trebuia luată, trebuia să moară Cadeana la pe jumate, 100 de ori, au omorât 2, mare minune, în jur. When rifles are out, they cannot handle this heroic attack. Ima is going to be allowed to survive by Heroic. And it's a 4-round lead. 4 chances for Heroic to take this opening map of the semifinals. Care runda 1 la 3, a fost 1 la 2. Runda lui Stavan. Stown showing up today for the first map with 23 kills so far. A huge reason why they were able to bring it back. And you mentioned it earlier, that 1 versus 3 that he managed to clutch for himself to get this whole thing going, to get everyone fired back up again. 4 rounds in a row for Gamerlegion. That is what they need. 1v3 a fost. Mă rog, oricum, nu știu, cred că l-au omorât repede pe primul, parcă. Uite presiune, bă, a dat la smoke direct până aici, nebună. Mamă. Și-a cărat din prima smoke cu Isaac la e presiune mare. Rău de tot. Hai, mă. Poate pleca un overtime lejer de aici. Trebuie să ia 2 la rând. Asta și încă una. Both teams with a really passive opening in this round 27. Spamul, să plece spamul pentru overtime. Gamerlegion just playing it safe. Not wanting to lose it outright in the opening stages. Am dat și eu spamele, mă. Hai mă puțin, mă, băieți, mă. And they've smoked off Emma. He can't really do anything about it right now. And he's lost that fight almost every single time. It looks like they're gravitating towards the B bomb site. And Sui's making a counter rotation on the other side towards A. That might be real bad news for Gamerlegion. We'll see what this boost can do if it ever comes into play. Acore wants that first shot. And actually there will be, I think, a boost on the other side. Flashed on over. Oh, and they failed the boost in the middle. Bravo, Mihai. Excelent. Finally won that fight. Taking him 12 rounds. Oh, this is desperate now. Jason only 24 seconds. The pop is down now picking it up, but Isaac and Suic, they're going to be moving up into Donut. 3 people coming in, only 17 seconds. 1 good kill here for Gamerlegion. That's all Bravo, they Isaac. need. Isaac will Bravo, bă, haide. Absolutely be able to shut it down. No chance now. Out of time and out of players are Heroic. Gamerlegion, they need 4 in a row. They've got the first one right here. Emphatically, 3 players surviving. Good challenge from Ima, not going away from the fight. Entry, important. This time coming out on top. And perhaps a little bit too conservative from Heroic as the clock dictates the action at the end of the day. Mamă, era să tragă și ăsta. And the double push in Donut works perfectly. 3 more chances. Hai că le iau pe asta. Da, conta mult entry-ul la cei. Dar mai reușit mie, dar e greu, mă, acete acolo, când poți să te bați în continuu pe jumate acolo. S-a mai bătut cu Ibia Biela și a tras o rundă. Mamă, trebuie să vină repede Mihai aici, că e singur ăsta aici. Bravo, bă, Isaac! Bomb is on the other side, but he's done so much work here. 3 versus 4. Bravo, Mihai! Bravo, Mihai! He's going to catch Gavi as well. All on Stown. Mai care să plece un eco. Hai, mă, băieți, mă. Hai overtime-ul ăla aici de bun. Gamerlegion has been surprising this entire event. Every stage that we've played, they have been a surprise, and they're doing it once more here, showing a little bit of fight right at the end of the day. It's going to be 2 in a row. And Heroic's money is in a troubling position. This might be a great opportunity for Gamerlegion to challenge for overtime. Stown's going to find 1. Nu contează la ei, oricum o să cumpere în fiecare rundă. No, and 3 more to go. They know where he's coming from. I mean, again, you can't really win around like this. You need a huge mistake right now for the Gamerlegion side. They've already tagged bravo, him Mihai, up. excellent. There we go. Ima make it absolutely sure. No clutch is going to be allowed for. Hai, bravo, Mihai, ți 3 bărbați, hai. And Gamerlegion 13 to 15. We're going to go down to the 29th round here. Heroic running out of chances to close it, and like you pointed out, the money suddenly becoming a big factor. Yeah, and that's why they're calling this 4th and final timeout, Heroic.
Figuring out where they want to go with it. Cadian's got money to buy himself an AK and drop one over. Tessa's can get one as well. They can go with 3 rifles. They can allow Cadian to get a hero rifle and play with it solo with some half buys around it. După pauza asta. Save for that final round. Dacă bate Mihai, mai pleacă ceva la Chivoi pe lângă cuțitele alea. Gamerlegion's got a little bit of fight left in him. Niște iteme de 60-70 de euro de la Alex. Imagine having to make the call right now for Heroic for how you find that one more round. I mean, it's good that you have a timeout to talk it through. Dar cumpără direct aici, mă? Nu prea aveau bani, nu prea aveau bani. Nu, e half cu hero, nu, e hero AVP ăsta. O să aibă bani și lunda următoare. Dar e hero AVP. Sunt curios ce sunt așa cu Cadian. Le ia acum runda după pauza asta, moralul e sus rău de tot și le ia și pe aia. Ce overtime. Cadian goes for the op. The only weapon Heroic bring in to fight in this round. Some upgraded pistols next to it. But all eyes on the captain of Heroic. What can he do with the only weapon? Aveți smoke aici. He wants an isolated duel, a single one-on-one with the op in towards the A bomb site. Ima and Isaac are there. He might get what he wants here. Isaac feeling the pressure, getting Bravo. Cadian lets loose I-a tras Cadian lui Mihai în bază. Takes down Ima at range. And Gamerlegion now, they are in trouble once again. Cadian setting up with the AWP. Not quite hitting that shot, but he has a grenade to at least be able to fall back from the position. And Tess is moving up, playing it close with a Tech-9. How do you get through this smoke? This retake has to come through. Gamerlegion, they're in trouble. Bravo, Sihi. And Cadian again, landing another shot on the AWP. Aiko Bravo, Sihi. down, it's going to be taken out. It's Yabi now with the pistol. And Cadian hiding back here. Sui, he's run out of time and down he goes. Yabi will pick it up 16 to 13. As that AWP shot echoes through. And the first map goes to Heroic. Pistolele, bă, orice rândă de pistole, bă, dacă l-au, era altceva, jur. Orice rândă de pistole, uite aici. La fight-ul ăsta aici, uite aici. Uite aici. Uite și tu, e singur Cadian aici și omoară 2. Aici, dacă luau fight-ul ăsta la pistole, erau bine rău, că uite, era perfect antistratul. Pe cau 3 se băteau cu ăștia de aici, venea și Siuhi de aici, era tank. Au tras și unii altora, uite, vezi, cred. Da. A tras Isaac în acor. Orice aici, schimba tot. Dar, hai să vedem, că nici inferul nu e atât de rău. Nici inferul nu e atât de rău. Mamă, mai aveam, dacă ne mai strângeam 100 de oameni în pus, băteam stream-ul lui Blast. Oficial ăsta, al doilea, Blast.tv. Da. Hai să vedem infernul, A pierdut picul lor, da, nu e rău, eu zic că nu e rău. Având în vedere că eroic ăștia au 100% win rate. Nu e rău. Hai să vedem infernul aici, că nici heroic nu ăștia nu sunt prea tank pe... Au bătut Vitality, Furia i-au bătut. Și ultimele dăți au bătut pe Face și pe Navi, au jucat bine într-adevăr la rămăr aici. Nu o să mint, chiar au jucat bine aici. I-au bătut și pe Mongols, văd la 4 runde. I-au mai bătut Navi, au bătut Big până la începutul anului. La Gamerlegion aici, infernul e așa. A fost super bun, doar că începând cu rămărul, au fost best of 1 astea dubioase, dar te-au bătut pe forze după... Nu știu ce să zic. E la egal Mihai cu Zivu, ia să vedem staturile. 1.09 doar. A avut Isaac ăsta 1.29, dar a făcut impact mare. La egalitate cu Zivu acum ziceți? Da. Hai să vedem, ești nebun. Da, au banat overpass, nu am mai putut să aleagă overpass, din păcate. Nu am mai putut să aleagă overpass, că au banat ăștia direct. Și au trebuit să baneze ei înșa. Anubis, aia e avantajul echipe mai bune, că dacă banau ăștia Anubis, poate alegeau ei overpass, știi, dar așa au banat ei Anubis. Ăștia au banat overpass și Vertigo, Heroic și Gamerlegion au banat Nuke și Anubis, expected oarecum, adică, na. Asta e, eu eram sigur de hărți oarecum de, doar speram să-i păcălească la veto să intre overpass-ul. Dar rest, nu mă gândeam vreo secundă că ar putea să fie... Adică Nuke știam că nu se joace, Anubis știam, overpass era mai mult ca sigur că o să baneze ăștia din prima. Poate un Vertigo, se mai spera la veto, da. Deci pe Volt e în public. Can Gamerlegion upset the first semifinal, no?
Că au bătaie pe overpass? Nu se știe, că și ea sunt bun, și Heroic sunt bun pe overpass. Și Heroic sunt bun pe overpass, i-au bătut pe Navi, pe Nip. Bine, au bătut Mongols Big pe overpass, FaZe, erau de bătut pe overpass, dar asta este, au avut avantajul la ban aici. Dar oricum, hai să vedem, poate bat aici pe Inferno. A jucat bine, mă, ce ai? Adică, mi se pare că s-a... La pistoale, pana mea, n-au pierdut pistoalele, n-au luat pistoalele. Detalii de-astea de... S-a uitat într-o parte, o să uite în alta, detalii de-astea mici. Nu știu, pana mea, dacă pierzi ambele runde, deci oamenii au luat 10 runde pe Tero cu runda de pistoale și te-au luat 11. Dar au luat pistoale, gen, fără runda de pistoale și te-au luat 11 cu runda de pistoale. Dacă luau o rundă de pistoale, îi băteau, era 1-0 dacă luau o rundă de pistoale. O singură rundă de pistoale. Uite mă, easiest comeback ever și l-a pus pe Dobby, mă, să moară Jean. Gamerlegion, auzi? A, ăsta, tweet-ul ăsta? E old joke ăsta. I was starting to get very, very worried on behalf of Heroic. Very worried. They won the pistol round, they converted, they went up 3-0. We think to ourselves. Mamă, free major final. Uite ce suferă ăștia, mă. Bă, de-astea frumoase aveți în voi. Suferă, mă, nu pot să cred. Bravo. Bă, danezii ăștia s-au... Mamă, ne-au făcut numai tâmpenii, băi, frate, băi. Numai supărări ne-au făcut. Bă, ce T-side bun, bă, fără pistoale, au luat 10 runde, păcat de runda de pistoale, mă. Sper să ia ambele pistoale pe Inferno să se bată. They were able to kind of trick Heroic with some of the plays a little bit, or just work off of the timings that Heroic were throwing out there. And then also when Heroic actually kind of went back in that half, să luăm ambele runde de pistoale pe Inferno să se bată. In order to kind of play against the tempo that Heroic was trying to Eu set. zic că se poate, eu zic că se They poate. take mid control late. They were still able to go for late crunches onto bomb sites. So even though that happened, it was Heroic that just ran away with it when they were on the offense. Yeah, trying to look on the bright side here for Gamerlegion. I'm really glad that we did get to see some incredibly well-drawn executes in that first half. We were hoping that Gamerlegion could be putting it up to the big dogs. Unfortunately, not enough to be sealing it out, but that was a really good first half that we saw from them. It was a really good first half. I think Gamerlegion deserves credit for that first half. Putem să vedem câte runde de pistoale au câștigat în concursul la Gamerlegion, că mi se pare că nu câștigă runde de pistoale, ești bun. Cred că zic eu 2. Cred că doar cu aia cu Monte au câștigat pistoalele, jur atât. Ia, ce mă pune asta? That's right. What I want to talk about today was Gamerlegion's ability to just read the game, and that's why they're so successful on the T side. So let's take a look at this round here. Round 8. It first starts off with a timeout from Heroic. Now, typically, whenever the CT team makes a timeout, what do you expect? You expect aggression. Heroic, they go for aggression here towards this lane side, and look at the way that Gamerlegion respond to this. First thing, Shui, when he comes in, he tosses an immediate flash over towards that. The flash pops right about here. Now what that does is it actually splits apart this double peek that Heroic had planned, because what was supposed to happen here was that Ston, he was supposed to peek with Yabby here towards that lane side, but because that flash pushes him away, that flash forces Ston away. That allows Shui to then take an isolated fight against Yabby. Now at the same time, Ime, towards this mid position, he gets comms that this mid push is coming through. He jumps up, he doesn't see anybody. So what does he do? He spams. Now this looks like a lucky spam, but if you look at the placement of the spam, it's actually very calculated. It's right next to the shelf positions, right next to these boxes where typically CTs will want to come up towards here to reinforce that side. So this spam, very calculated. On top of that, A-Core. As soon as he sees that there's no Molotov there, he takes the opening towards this B site. And the moment that he sees these nades flying over, he knows for sure it's an aggressive play towards mid. This has to be the only person towards the B site. He catches Shush. And look at the way that A-Core does it as well. Because the floor is actually sloped, he actually crouches across towards the other side. And what that does is it lowers his elevation in such a way where he can actually pop his head up on the left side like this, as opposed to this right corner. That allows him to find this kill onto Chesses. Da, adevărat că să le-a făcut strafe la scurt acolo. The B site, and it's just like that. So this is the reason why Gamerlegion were so successful on that T side, is because they're reading Heroic's moves and they capitalized on it perfectly. Bă, chiar un analiz bun, vrei să te mint.
M-a făcut și pe mine să înțeleg. Chiar bun mahonul ăsta, mă jur, chiar bun mahon. Mi se pare două clase peste Iancu ăla, jur. Exceptionally well with the AWP, the fact that he was finding the opening kills, the fact that he was being set up with the utility, the fact that he delivered as an individual. Great to see A-Core also find some footing in this game. We've spoken a lot about Imma, we've spoken about Little Shuhei, A-Core has also had, you know, in all his silence, almost a very, Shuhei a fost ok având în vedere că a jucat prost pe Tero, am mai omorât pe Counter ceva. We're gonna put that one under the spotlight as well because man, this is just so ballsy coming out of Gamerlegion. Yeah, it's another Gamerlegion where they walk up towards this bomb site and they trade their way out of the problems. Back and forth right here. It's a 3v3, but look at this from Shuhei, just charging down CT spawn. At this point, when he's throwing the smoke right here, even if you were to stop the clip, that's it, that's done, that's dusted. But Shuhei, he wants to go all the way down into CT spawn, and that was a little bit of an overstep. It speaks volume to the confidence that he's playing with right here, but that could have been a game changer. That could have been a round for Heroic. So I will argue that even though they played a very, very good first T-side, they also played with an awful lot of confidence. Otherwise, Shuhei... Aveți niște batoane proteice la pauză. 7-9 record la pistole. Deci erau bine la pistole, erau 7-7 până acum și l-au pierdut pe acum pe amândouă. Sau 7-9 înainte de meci. Începe următorul meci în 5 minute. Because if he doesn't take the fight to them and he just kind of runs those strats, then Heroic are just going to think, okay, this is we're going tit for tat, blow for blow. This is more or less expected. But once he throws little curveballs like that into Heroic's face, then they're going to actually start to rethink, wait a second, who is it we're in the server against? And that paid off, right, in dividends because that was a 6th round for Heroic on that first half, but, for Gamerlegion rather. Then Heroic answering back with round number 10 subsequently coming. Yeah, they look very solid in round number 10. I'm not gonna lie. A force buy coming. Mamă, ce e la stand acolo, ești nebun. Ia vedeți, boys. Gamerlegion couldn't quite put up the efficient and the clean executing towards the bomb site. It starts out pretty well for them, getting a couple of trades, but at this point, they're just fighting for no reason whatsoever. This duel right here is really just shocking to me. The fact that Stown is able to find 2 with an MP9. I'm pretty sure we thought in the green room that Shuhei had heard him and he should have alerted his team to the fact that Stown was there. And I think that's a little bit of Mamă, câtă lume e la Comic Con, vă pup băieți dacă vă uitați acolo. Vă pup. Hai că o să fie bine pe Inferno, o să vedeți. Nu s-a văzut? E cum mai arătat. Above Gamerlegion. We saw much more of that in the second half. When the Gamerlegion players, when they're spread out on that CT side, it's a lot harder for them to actually just fight one-on-one against Heroic when there is a flash that's popping right in front of their faces. Gamerlegion getting 6 in a row. Heroic says, I'll raise you one. I'll give you 7 off of that second half. And it was kind of incredible to get to see that bounce back, as Maui was saying, down to some really incredible individual form coming out of the Danes. Yes, incredible form coming out of the Danes. I highlighted 2 players going into this game. 2 players that have the potential to be a superstar on the server. That will be Yabi and that will be Stown. And they were the 2 highest rated players on the T side. Bine, e cel mai scurt clip din lume, n-am ce să fac. E scurt. Ce are tatăl Andreea, din păcate are cineva cancerul, să facem caritabil săptămâna viitoare. Luni la 5 o să fie live caritabil. At some point in this game, Heroic were bound to wake up, and they did that in the second half. I think right now, when you look towards Heroic, what is the difference between them now and half a year ago? It's the fact that Stown has a playmate in Yabi. Those 2 as a duo right now is making a case to be very, very strong, and a duo you have to fear regardless of who you are. What's scary now for Gamerlegion is that they've woken up the beast. Heroic were tested there in that first half. What Gamerlegion was trying to throw there, când o să apară, când o să apară că mai e un minut până începe meciul, o să dau 2x, da? Necesar dacă treci mai departe e logic, stai seama iară. Ce-ai mă, dacă bat din pe Inferno, umplu Twitter-ul de suferințe, ce-ai? Să-i dau la Heroic aia tag până mi-o obosesc mâinile, dar hai să vedem să ajung acolo, ești nebun. Am revenit dacă mi-ai zis ceva. Bă, frate... Nu, n-am zis nimic. Cine e cel în costum albastru? Nu știu, e un băiat ăsta. Un analist, să zic așa. El și cu Pimp. Mă simt un pic așa... Nu știu, parcă simțeam că se putea mai mult. Nu știu. Te rugam, Doamne, a fost aproape. București, n-am mai trait asta de la Roan Vreau 21.
whether or not they're able to take down a team like Heroic, I think we prefaced it already, they shouldn't be. Yeah, and I think it's Heroic again showing why they're just the most consistent team in Tier 1 CS, that they're not necessarily momentum driven. Like, they used a couple plays themselves to get some of those individuals activated. People like Stown peeking from Cave off of a support flash from one of his teammates. There was always some kind of plan that was in place, whereas you see a team like FaZe maybe against a team like Gamerlegion, and they're just going to play back. They're going to say, oh, we're going to wait for that mistake that's going to come. The thing was, Gamerlegion wasn't making many mistakes. It was up to the individuals from Heroic to go above and beyond by just hitting nasty shots and having good plans on top of it. We're talking about a second map coming into things. Heroic's pick, obviously, it's going to be Inferno, and things just not looking, you know, any brighter for Gamerlegion to turn this series around, potentially. Not at all, not at all. Heroic have played Inferno twice at this tournament so far. They beat FaZe quite convincingly 16-7. They beat Team Liquid as well 16-11, so they're already taken down two of the best teams in the world on the map of Inferno. Take nothing away from te-ai găsit tu prim danezi, ești de bun să-i lauzi pe Heroic. Nu, frate, nu, credeam că n-arată rău ce ai. Că au 60% win rate pe hartă, nu zici, că doar că au jucat bine la concursul ăsta pe hartă ăsta. Zi-mă că tu ești român de-al nostru după față așa. I can't tell you why Gamerlegion could win Inferno right here. Ai găsit? Yeah, I'm having a pretty hard time also. I think this is where the series ends. For me, Gamerlegion had to win Ancient if they wanted to have a chance in this series. It didn't happen. I think this is already why Heroic has kind of flexed into the map pool, forcing Gamerlegion off of their perma pick in Overpass. Like, that itself was such a strong move already in the veto that Cadian, Sis, the rest of Heroic, they probably thought in some ways we had already won once that veto came in. Well, speaking of maps, you guys can have your say in the show match over on TV. If you're not watching it, make sure you switch on over to that platform and get your votes in, because you just have one more ban left, and my heart is broken because they decided to ban out Anubis. What is wrong with these people? Why would you do that? The fans have betrayed me. Și-a rămas, mă, Vertigo și nu. Anubis. Inferno și Nuke. Nu, Anubis nu. Love that. Nuke would be fun. I like Nuke. Please don't. Ce se întâmplă, mă? Banează comunitatea hărțile pentru Some sau ce? Și nu o să s-o Miraj, Miraj. You've been saying you don't feel like there's hope for Gamerlegion to be turning this one around. You were also saying a similar sentiment, Jacob. Anything that you should be looking out for? Do you feel like, you know, No, might e have american, some cred. cheeky calls on this one? It's gonna be tough. One of the things that Heroic does so well is the banana control. They always do. They have Yabi over there, they have Jess over there, they have Cadian sometimes chiming in as well. That trio is always controlling banana. So if I'm Gamerlegion, I'm gonna test Shoes and Pit. I'm gonna test that big bomb site to begin with. See if there's a bit of an opening and see if you can drag away Cadian from banana, which potentially could open that avenue for them, but it's tough. Ce mă, n-am ținut ăștia niciodată Gamerlegion, niciun chestia n-a ținut. Au jucat cu Monte, au zis că sunt mai bun Monte, au jucat cu Apex la calificare, au zis de Apex, au jucat cu OG, au zis de OG, au jucat cu Mouse, au zis de Mouse. Bă, n-au avut, bă, un meci, în afară de meciurile alea pe care le-au pierdut la început, Complexity și cu... Nici Complexity n-au fost favoriți oricum acolo, chiar n-au fost favoriți. Dar n-au zis, bă, niciodată de nimeni, bă, că au șanse sau că de alea, numai contra să mor. Și au zis semifinale. Erau să-i spargă cu bătaia aici și cumva tot nu există nicio șansă pe Inferno, ce ai, nu? La analiză au făcut de ei. A fost bună runda aia, de-aia. O să dau X2, dar trebuie să apară că începe repede meciul. În Canada la Chester, când o să dea la Chester, atunci începe meciul. There's one player you look out for here on Inferno, and that is Cadian. He is averaging a high rating in particular on this map of Inferno, and he likes to roam around. His average rating on the T side on Inferno is 1.12. For an AWP player who's calling as well, that is incredible high. He loves that map, so watch out for Cadian. Well, we are moving on to map number 2, and it is the pick of the Danes. We do see Inferno gracing our screens, and only one more map potentially separating Heroic from the coveted Grand Finals. Coveted Grand Finals indeed, and Heroic have made it deep into the playoffs. Mamă, 1-0-3. Deep into the playoffs of every major that they've played in. Now they have a chance to one step closer to that trophy they missed out on in Rio just in the Grand Finals. One last chance. 1-0-3. Ce mă, dacă e bă pe harta asta? Ia vezi? Așa, mă. Ia vezi, mă. Așa, mă. Nu sunteți fraier, mă. Vă duce capul, mă. And on we go, Jason. It's Heroic starting on the T side, and Gamerlegion, they're going to be on the CT side to begin with. And my God, it has played it out for us. They need every single thing they can get Gamerlegion. Heroic are going to be strong on this map, and Cadian in particular, like people saying at the end, you know he's going to be a powerful player on this one. So Spamul, guys, spamul. looking for the early shot here with the USP, maybe luring them right into the Deagles, or into the dualies rather. Spamul. There is a flash to set up for the corner if they want to go for it. Yeah, but I think spawning Cadian, they're going to hold back on it for just a moment. This is tense over at the half wall. Au flash ambele tabere. Oare se lovește flash cu flash în aer? Au flash și ambii, mă, fii atent. Și Switch și Chaos au flash. Over the wall.
A little bit of a boost. That'll reveal something. There comes the flash to set it up, and Acorn just ducking back in the corner. They found it, they isolated him, and they've taken him down. Tessus, good job. He runs out of bullets, but it will not make a difference. 3 kills to start this pistol with. Gamerlegion, there's not much they could do right here. Try and get some kills if you can, but you're not going to be winning the round. Că sunt foarte bune pistolele, close range dualele sunt insane de bune. Prost flash-ul, da, nu știu. A plecat târziu flash-ul oricum. Ăla de primul unde se băgase... Mi se pare că flash-ul ăla trebuie să dai primii, că dacă îl dau după ca și... Uite, ăsta n-a luat flash deloc, a? Uite. That pop you heard right as Acorn was going down was from Kios throwing the flashbang inside of the bomb site to try and help out Acorn to try and swing the time. Ceva similar cu antena, doar că l-a dat mai de spate. Da, ca să nu se audă, da. Uite găină. A fost similar, foarte similar flash-ul, doar că na. A venit flash-ul acum unde dai tot de Zix în casă mie, ce? Exact așa. And I hope Gamerlegion had a good chat between exact așa a venit, cum dădeai tu mie în casă. There was nothing holding back Heroic, and it could be something similar here on Inferno. In a mental game of recovering from what could have been a map 1, the way that it played out to begin with, and then the inability to close the door on Heroic and wanting on an Ancient, just... You're going to have to find a way to forget about that right now. You'll have time after this game, whether you win or lose, to think about it. Right now, in the middle, shush, the spray, it's immaculate. Taking down 4 of them, and Immer on the dualies, just running away from the action, but yeah, a little display of power from Shush. Yeah, well, give us a little cowboy glimpse if you're Ima. Go for a couple kills of his dualies. Gonna turn around, he's got to find the range, the distance, the time to pounce, and oh boy, Shush with an ace. To start Inferno, Shush gets all 5 kills, and it's 2-0. Yeah, no Cowboy Heroics coming out this time. Okay, Gamerlegion, they combine to this one, so it's not all bad. I mean, you know this can happen. Obviously, the attempt is to try and overwhelm a single player that's down there, but once they line up for each other, it's a little bit too much. M4's in play, but some notable grenades that are going to be lacking. And again, a defuse kit not there. Listez niște molotove acum. Those Molotovs, they're going to need them at some point. Light utility, as you mentioned, they don't have a lot of it, so conserving things down Banana. Hai să vedem. So he's just going to keep top Banana control. Heroic not fooled at all. They know it's going to be a third round buy. 2 MAC-10 still in play on Stown and KDN over towards Banana. Mai sunt 3 smoke-uri, nu e așa tragedie. Smoke's thrown out mid by Heroic to keep the defense honest, but this is always going to be a hit at this B bomb site. It's Suhei and Kios to defend. A venit să mai ia un smoke, ha? Because of the pop flash that was going on. Coming from Gamerlegion. They're going to have 3 people here, but it might be a second too late. Smokes are already up, and look, double runs into construction. So he gets completely bodied by Stown. And now Kios inside of the bomb site. He needs some backup, but it's not going to be coming, and they just clean it up like it was nothing. Immer and Isaac, they didn't even get to rotate out of the A bomb site. I was going to say, did anyone even shoot a weapon? That's so easy for Mamă, ce exec bun, bă, ce exec bun, incredibil. And KDN doesn't even upgrade. He keeps the MAC-10 for the moment, but that is way too easy. Oh, I like this. Look at Shush. Hold on to the bomb plant. Get your team in a position to hunt down the weapons. Oh, wow. Heroic want to be ruthless on this potentially deciding map. A așteptat aici, n-am plantat bomba din prima ca să se apropie de ei, să vâneze mai rău. Giving away a chance maybe to hunt another rifle down. That's all they're going to have. That double push towards CT spawn and construction, and obviously the fact that they get the MAC-10 jump around the corner will definitely win you the round like that. Nu te duci tu, Mihai, să-l omor pe sta, mai știi și pe cât ți se iei bomba. Every day. Sometimes T's will push through on that side, but ia du-te după tot ninja-ul istoric. N-are, n-aș nici oricum la bol. Really well. Immer getting found, although he will get the kill on Stown at the very least. Isaac is under some pressure, and they know exactly where he is now. E dat în cablul ăla, da. One of the rifles gone. Immer's going to be a little bit careful that he doesn't run too close to the explosion. Slowly getting chased down here. Oh my god! Am tras tu pe acolo, Siuși. In the waning seconds of that round, they find him with a wall bang. Are nimic. Ăla cum a tras din săritură întoarcere cu acum, frate. Incredibil.
Era greu acolo să-l omoare la cu so close de Era greu să-l omoare cum acum. Avea și armură mică, i-a dat în cap, i-a sărit ținta, a plecat aici. That's a horrible way to start a half if you're Gamerlegion. That makes you feel absolutely terrible. It makes you feel useless. And they'll be fighting against those vibes this entire time. Yeah, they upgraded some pistols, but that's about all. Am jurat, mă, nu mi-am dat seama, nu mi s-a părut. Nu cred că vorbește română. A miracle like this once on Ancient, and it did sort of inspire a little bit of confidence, but to have to rely on this, right? To have to rely on them walking into a stack for the 5-7 for the Eagles or whatever to pick up a couple of kills each. It's not what you want to be doing early on here. Mamă, uite-l pe ăsta unde spă, mă, testing out the walls as much as he can. And Acor is playing solo on this side of the map. Au dat smoke aici să-i păcălească că e doar un băiat. Au dat smoke aici să-i păcălească că e doar un singur băiat. Dați 4 aici, nu? Dau bomba. Poți să întoarcă după... Looking to pull anyone over and be out into the open so Stound can grab information for the team. But there's nothing to stop Heroic. No, short of Acor getting 3 kills in succession here, this is going to be a very easy round for Heroic. Actually, they're going to turn it into a beast, so maybe not. It's interesting. I don't know about this one. 25 seconds, Jason. They're running into a 3-man stack at the moment. They did get one of the kills. Sui playing up close to the 5-7. He's instant headshot, and he'll get it as well. Now, is getting a bit dangerous. Bravo, Mihai. Only 15 seconds. They might have made a big mistake here. They're still finding the shots, and Isaac the only one left. 10 seconds on the clock. Mamă, 1 viață amândoi, nu pot să cred. Dacă mai stătea puțin ascuns Mihai aici. But Heroic still win the round. Heroic maybe playing a little bit too cute for their own good. Ce soarte îi băteau la Eco, bă. Well done from Tassis. Some critical kills, defending the bomb planter as well. Mamă, sau dacă avea Chios 5-7, poilo. Ori Chios 5-7, ori să fi stat ascuns Mihai aici, că era bine. La 10 secunde, mă rog, poate să ajuta să fie făcut ei, dar... Să ajuta să se grăbească, cred, nu știu, habar n-am. That would be a massive benefit for Gamerlegion. At a quick angle towards alternate mid. He's almost stepped wide enough to see Shush down in the middle, but it's very risky to try and do it. There's something Atenție, s-au dat taguri în același timp. A luat și Suhi tag la B, s-a întors după un smoke. You can vote for the first player that you want to see in the show match. Right now it looks like it's going to be simple. I'm not surprised whatsoever. Ma, bun Paul. Oare avea vreo șansă să-mi dai la votul ăsta? Still some grenades to work with here for Gamerlegion. This is kind of doable. Double setup towards the quad side. Do you like this defense? Yeah, I mean, look, they don't have a Molotov. They don't have that smoke is just deployed now. That's well timed, so that might make things a little bit easier. Minute left on the clock. Heroic still have plenty of time to think of different options. And actually, they're not super confident in that aggressive defense. Leaving Ima all on his own, boosted up right next to Boiler. Here comes the set piece. Shui's wrapped around, and now it looks a little bit strong. Yeah, he's got a Molotov that he's thrown down, and a smoke on top. He had 2 grenades left, and that's going to open it up. But the boost is completely naked to Tessa's walking in on the other side now. Sui and Isaac, how do you get back in this round? Smoke up deep, another one going down. There was a gap, but it's going to be gone instantly. Sui knows he has to do something to get his team back on this one. Bravo, even low on health, he just wants to find something. Acor, bomb. He can't find the shot though. He did get the first one. Maybe a chance. Bravo. There we go. Bravo. Heroic. Bravo. Nu înțeleg ce se întâmplă runda asta, dar bravo, băieți! Nu înțeleg aici ce-au făcut, dar e bine rău. Haide mă, bravo, bă, Corino, bă. Haide mă. Deci erau niște băieți care în momentul în care a murit Mihai au zis e rip, gata, e GG, 16-0. Ce meci vă uitați, mă, în capa și cura voastră? Ce meci vă uitați? Și la 3-0 pentru Heroic pe prima hartă tot așa ați zis că e rip și a fost de GG și prima parte. Și niște mult se joacă până la ultima rundă. Hai, spamul. Oh, anyone would have made the jump down there with the bomb, and at least it would have been a bomb plant and a tougher round for Gamerlegion to try and win. Run boost over the middle for Acor to try and take a deep look down there. Ce presiune pune asta la B, incredibil. And actually, he's going to be rotating back with Immer as well. They're a little bit worried that there might be a faster play towards the B bomb side.
Forced out an early piece of utility from this B defense. Just a narrow shot flying past Kios's head. But that's going to be intimidating that Cadian's willing to challenge with the op into the bomb site. Oh, he spun the Molotov, a little bit of damage. Nade comes out, almost takes him down, just a little bit more chip damage. No, and Heroic might just fall into this B hit now. They know the position of the op, they know the position of the rotator. How does Sui help out Kios? He's smoked off on both angles, and he's going to walk right through it. That's bold. Ready to try and play around the fountain. They should know where he is. I think they heard that footstep right there, and they just hard clear it out. Kios on his own, and they're slowing it down. Heroic, they're making it so hard. He would love like a quick fight where he can really just, you know, swing around the pillar and try and take him one at a time, but da, nu știu, oricum s-a dus la raj din prima cu flash-urile până la a doua cutie, incredibil, mi se pare irel. Dacă rămânea Mihai acolo, era bine rău de tot. Da, i-au păcălit cu ăsta în mid, care a venit aici să dea un pic de... 5-1, but Cadian wants these weapons. Mamă, și vânează direct. At least put on a little bit of pressure, but looks like he's going to try and keep the AWP alive. Dacă îl ținea, dar n-avea de unde să-l țină pe la mă, că te aștept să dea rush pe acolo. Dacă vine aia ăla din casă și moare și omoară pe unul, e nașpa. Dar așa dacă nu e bine, că e safe. Safe cu 3 arme nu e rău. Hai dacă morea asta. He blew up the chicken. Nervi, a little bit of nerves, taking a shot at everything that moves. I mean, if you were going to be nervous, then now it's the time for it. First time out called by Gamerlegion. Ash held onto it as long as he could, but now he wants a conversation. Try and get the boys fired up. No, e problema la B aici, se pare. Coming into this round, Kiaz will get a drop. It'll be another strong position for the defense, but Heroic today, this T side is clicking. Se pare că la B acolo e problema. Gamerlegion try to take banana control. Is that something that you'd like to see them try? Is it too risky? You might as well throw it a shot. What have we got? What have we got today? Bă, dar niciodată bă nu pică ceva, bă, când... He's pulling blues. Niciodată, bă, n-am văzut să pică ceva, bă. Yeah, a couple of the times they've had buys, Gamerlegion, they really haven't had the nades, the Molotovs to go deep down right. They really haven't had like the entire kit of utility you need to take that deep banana control. But at this point, yeah, switch things up perhaps and go for it, although I don't think that's the main critical problem they're having. Heroic's equally not really challenging banana early a whole lot. Mamă, 3 contacte în casă, sunt doar 2 aici. 4 contacte în casă. It's all down to timing on this jiggle. He's going to swing right into it. Ooh, that's a lot of damage. Lucky to be alive. You don't like to see that. Bun. 12 health on him. All about the timing on this one. Look at how much pressure Heroic's able to apply, though, early on with these opening moves. Last round it was Cadian challenging into B with the op, forced a defensive smoke. This one puts Isaac down to 12 HP, and he has to drop an early smoke as well. Heroic having a lot of success in their opening plays, and now into mid-control. Look at the minimap. Look at how far back Gamerlegion are. Pushed back into the A-bomb site. They're not out on banana. They really don't know anything about what's coming next. Stound's going to be creeping on in, and might have had the chance there, but Sui could it be better this time. Taking down Stound, now they're going to try and see if they can hit this bomb site. Same recipe for Heroic. 4 people entering. Kios flashed into the fight, but the counter flash is just... Bravo, Acor, 2 bărbați! Bravo, Acor! Bravo, băi, băieți! Hai, 6 pe counter, că pe Tero se joacă, ești bun, 6 pe counter. Nu știu, m-am atras unul pe unul și omor 2. A Molotov, a smoke on top of it, forced them into uncomfortable execute. And Heroic get annihilated. Good shooting from Acor, the op comes alive. Ah, never mind. Erau îmbrățișați acolo. And obviously Acor puts a stop to everything. Well, let's see how much it slows down Heroic, right? Because so far, nothing really has. They're going to be putting some pressure on this one. Bun, Good for the first opening shot. The Molotov
finally going to spread far enough to burn him. Bravo. Și pe jet, bine rău. Sunt 3 aici. Mamă, ce bun. Ce pic bun. Ce pic bun. Actually spots exactly where they're progressing on the map. Oh, headshot angle. Yabi's got that. It's going to take Acore away from mid. It's going to take Ima away from mid. It's going to give space to Heroic, and now they can work up ramp side. Yeah, and I bet you if Yabi had more health, he would have been pushing Ima, running out of the Molotov like that, but didn't really feel comfortable. Chaos here. Bravo, Chaos. Playing around a little obelisk. He's good for the Bravo, Chaos. Ai. Double on him. Bravo, bun flash behind. Bravo, băieți, da, mă, că se poate, Inferno. E de pe 1-6 harta asta, știe toată lumea. Back-to-back rounds here. And even better. Bun, flash în arcadă, l-au omorât și pe ăla în short, excelent. They can't really buy into this round. Gamerlegion might have brought themselves just a little bit of coachul de la ITV. Yeah, this has been a wonderful recovery. 3 of the last 4 rounds in their favor and doing it all pretty clean. Lua foc când se Prima dată n-a luat. Prima dată nu. S-a dat în spate și nu mai lua foc, dar după s-a extins focul și a stins. Deci în Molotovul pică, explodează, nu știu, arde, să zic, 3-4 secunde normal și după se mai extinde un pic. Gen, e un fel de păcăleală. Bravo, Isaac. Bravo. Oricum i-au cocoșat acolo. Bravo, ai 5-4, ești bun. Oh, ce-ați făcut, băieți? A venit un pic de suflu. Hai că e bine, omul, hai că e bine. They are back. A băgat peste ei, Mihai. Bravo, Mihai, hai, nu ierta, ești de bun, nu ierta, e ușor. Prea mult respect pentru băieții ăștia albi la față, haide. Hai că se poate. Hai voi, stai cu 7000 de like-uri, let's go. Hai cu harta asta. Că pe Miraj după e pe București, se știe pe București. Ce că le-am măcat criminale. Let's go, Legion. Let's go, Legion. Let's go, Legion. Let's go, Legion. Ăștia chiar sunt o galerie, să știe ăștia. Au pagină, au Twitter cum ar veni. A? Da, ăștia gen care se vin pe aici cu tricouri cu Vitality, nu știu cum îi cheamă, dar au Twitter, sunt ăștia, o organizație de asta cum ar veni, adică. Da, Beast de la Vitality, așa se numesc, da. Și la fotbal sau? Nu știu, dar nu, Golden Hornets, mă, nu Beast, Golden Hornets, așa se numesc. Nu știu exact de la că sunt la o echipă. Golden Hornets, așa se numesc, da. Au pe Twitter, au vreo 19.000 de follower pe Twitter, ceva de genul. I-au trimis o eșarfă lui Carrigan acum vreo 2 zile. E, parcă altceva, au prins glas aici. Au început să fie agresivi, ia vedeți, altceva. Mamă, ce-am zis că... Oh, look at, you want to talk about aggression, pop flash, a chance. Bravo, Sivi. Bravo! La picane! And even a dink on Cadian. What a nice opening from Suhei. Bravo, bă, Piki, bă. Heroic, they were so far back and they still just weren't really. Bravo, Mihai, hai, zic că ești de bun. Altceva, mă, altceva, așa. Și lui ăsta, și pe ăsta, și pe ea. Ai. Oricum e bine rău acolo aici. Dar cred că vine Yabi ăsta și de flash. Mergea să și fugă aici 4-2, sincer. Dar era oricum tank dacă îl ăsta. Hai runda asta, 5-5, că fac half vibe 6-5, hai că e bine rău. E bine, uite, nu stau, se dau în spate. Bă, dar mai faci sărituri de-astea urâte, bă? Oh, ia așa, Veru, ia așa, Vericu, ia așa și tu, ia așa, mă, haide, mă, că se poate! Yeah, at that range, and Acore looks warmed up. Vezi că e în meci bine acolo ăsta. Mi-a plăcut cum așa. Bine și mai zic și tur. Și tur, da, și pe prima dată, da. Am că e bine, mă. De asta sunt antrenate, o să pună țintă exact acolo pe lemnul ăla.
La câte mii de ore... Asta zic, gen îți vin ca și reflexul de să pui, nu? E ca la fotbal, nu te gândești cum faci preluare. Da, e din prima, îți dai seama sau nu te le gândești pe astea. Trage acolo, poate limerești dacă nu fugi. Atenție, că au plecat un pic economia. Hai să o pragura cor 9-7 Siuhi, let's go. Hai să care meciul ăla așa, dar poate să-i spargă din poziția aia. A venit și acolo, na, e bine rău. Au banana oricum. Să vedem aici. Să vedem aici, trebuie să tragă Chios, bine rău. Nu, am cărcat. Bravo, merge, n-are armură ca Dian. Mai am un smoke. Aba are armură, se vedea de la flash. Back up towards mid, but Ima's got an aggressive stance as well. Actually, if they could neutralize him, Isaac would be left alone at the A bomb site. Katie and Yabi gonna take their time. Over towards apartments we go. He saw the smoke in the middle and Marian, he knew very well. He's saying, you know what, I'm gonna go find out exactly what is going on. He's found ce fake info dai Mihai aici, nu mai dai că moare Isaac care peste bună. You don't even have to stick around. Katie, and there's not much he could do. Swinging out. Bravo Isaac, bravo tată, haide mă că știm infernul, am bătut pe G2 cu 6 luni, am trimis acasă de la Major. Te pun Marian, mersi frumos de donații. Bro, ideea e că sunt multe locuri, dar ideea e că gândește că... Vlad Drăgulin în tribună, scuze. Nu era mă ce ai trolat. Să zică chat. Nu era mă, uite și pe al doilea ecran. Ideea e, Marian, că poate sunt mulți din Franța care și-au luat bilet și care o să vină doar la meciul lui Vitality, știi? De meciul următor, că meciul după se joacă următoarea semifinală, Vitality cu Apex și poate de-aia. Poate de-aia sunt lucrurile, știi? Uite ce zic, că era, chiar ieri era. Bă, fără mișto. Deci la 6-4, stai că mă uit la pauză. Deci la înainte de 6-5, da? Da. Era și Bendex, deja trolați rău. But once again, Gamerlegion kind of giving up on that. They're saying we don't want to stick around and find it. We'll let you have it for now. Bine joacă acolo, bă, pune presiune multă rău după ei. They were able to overpower it whenever it was this double setup. A plecat flash aici. Yabi and Tess's, horrible timing. They know they've got the advantage and they press it. Defense shifting to close the gap. Utility being spent and Stown listening for information. Ready to make his move. Bravo, Mihai. Tested and coming out a little bit short on that one. Now Tessus is going to be able to help out. If anyone tries to rotate, iar se bagă Mihai în casă. Isaac, mamă, dacă nu mă păsă Isaac, ești tank. Bun. Info, a luat info Mihai, știu be acum, Ușor, Mihai, ușor. Bravo, Mihai. Bravo, bă, băieți, bravo! Bravo, Siughi, și pe asta Piki! Ui, de ce te basă șabă aici, ai dat-o cam fixit. Vezi că l-a păcălit Mihai aici. Ce faci, canadiene? L-omoară Mihai aici, trage, îi rupă gura Mihai. Mamă, vezi? Mamă, ce mare a avut Mihai aici! Prima dată s-a băgat în casă când a murit ăla, a luat info în casă, după a sărit din casă, s-a bătut, a văzut că nu e nimeni short, a luat info pe jumătate, s-a dus tăraș și l-a omorât și pe ăla și v-a făcut și rotație. Vezi că bine rău ce a făcut Mihai meciul ăsta acum, runda asta, bine rău de tot. Full info și-a dat seama instant, l-a omorât și sac pe ăla, bine, un pic a fost bărbos, un pic român acolo, nu o să vă mint. În arcada, că s-a întors ăla, a ținut mintea spre arcada că le-a făcut un pic cu sac. A avut tricou un pic cu Gamerlegion vorbos acolo, dar lasă așa că e bine. Feeling it now, 2-round lead for Gamerlegion. They should be feeling it. We're building something amazing here on the first half. Bravo! Mamă, ce faceți, mă? V-ați urcat pe ei! Sui wide, swing behind the flashbang. And it's at least good for the one. V-ați urcat pe ei, s-a băgat peste staff până la boiler, ă? Oh my lord. That's really risky. Mamă, ce încredere au unii, incredibil. Păi, cum mă, nu simți și noi jocul la scorul ăsta? Nu simți și noi jocul la scorul ăsta? Nu simți și noi jocul la scorul ăsta? Este peste ei, haide! Nu dăm și noi cu ei acum, păi ce ai, ești de bun? 5-1-8-5 sau cum ziceau băieții
Totuși, e diferența mare între echipele astea. Se vede pe server diferența asta mare. Aerul nu, frate. But he's been active behind the smokes in middle this entire half. Hai băieți. And Gamerlegion has forced yet another timeout. Ce se întâmplă? Exist la 5-1 zâmbea așa, aveai un zâmbet așa. Cum am pic. Not even a bomb plant in the last 7 rounds. Hai mă că e partea mare, bă, hai mă să se joace București, mă că pe București se joacă frumos pe... Da, cum cea băieți 16-0, ești de bun. Moldova, în dreapta sus? Mare, da, haide. Hai bă, hai, asta e ceva bun. Opa, ce nu merge, bă? I can feel it already, Jason. You know it too. It's set up for it. Oh, no! That's another blue, Jason, isn't it? The Blues just keep on coming. Another run boost, a chance for Ima. Oh, this is what I'm talking about, baby. Da, mă, Mihai, e un pic la joacă, mă, e un pic la joacă pe ăștia, mă, Mihai. And they're setting him up nicely. Another opening kill for Ima. Suhei. Oh, băieți, ce faceți? Mamă, dar-i cocoșează să se bat că e în continuu, uite, deci tu, ia uite. Se cară glonțe, mâncați-și harta asta. Se cară glonțe, băi, se cară glonțe! No, 5 de la 5-1. Hai, băieți. If you're heroic and a round like that comes out, you Marian, feel like you've lost complete control of this map, like you've been absolutely ruined. They have lost control. De pe chiozul ăla, joacă-te copile, gata, nu mai bate cu voi acolo, că pune mâna pe mouse. Crowd chanting for chaos. Final round of the first half. Haide mă și asta, mă, 10-5, ar fi tank. Bă, luați și pe rundă de pistoale, vă rog eu din suflet. Often in a very, very tough attack from Heroic. Now the danger on the back foot. They need a 6th round here just to kind of prove to themselves that they can do something. They've lost 8 rounds in a row. Gamerlegion have taken over the first half. Să vedem aici o defensivă în 2 oameni. Mamă, e split instant, insta-split. Ia uite pe Mihai, are AVP. Heroics changed the timing. They're going to wrap around the bomb site. Oh, Ima and Isaac are not even aware of the possibility. Are they going to be ready for this? Ima doesn't look like it whatsoever. Nade in hand. Oh, pinned down behind the box as well. Gets one. Isaac has helped recover, but down is too much. He almost had the second kill. Ima, for a minute, I believe he could. Stown's going to be picking up the AWP. Some shots are ringing out, and there's a good kill. Chaos goes out of the round. Acor and Sue. How do you get this retake on? You need to find a kill right now. More grenades are just raining down to lock out that library position. They're trying to run their way through, but Kadeen is able to catch one. And all on Acor. Era bun colul de la Heroic aici, a prins 2 și... But Gamerlegion with an unbelievable comeback in the first half. Deci e pauză, da? La cât ai zis, mă, că s-a văzut Drăgulin înainte de 6-5? Nu era, mă, dar una rău de tot, da. Bă, de ce mă strălau, mă, băieți, mă? Cred că aici. Nu, înainte de 6-5, după runda asta. Aici a fost. Mai în spate. Uite. A, mă, că m-am uitat și dacă și stai Drăgulin să moară frații mei. Bă, cu gura deschisă așa, cu gura închisă nu era. Ia uite-l. A, mă, că e Chel, nu poți să zici că e Drăgulin. Păi cum și Drăgulin când era Chel, când îl făcea pe... Pe cine? Pe Malone? Pe Gigi. Hai mă băieți, mai că se poate, ești nebun. 9-6, bine rău de tot. Bă, nu iau, bă, și, bă, pistoalele, bă, odată. Bă, n-ar fi bine, bă, să ia și pistoalele odată. N-au luat o rundă de pistoale și au luat o grămadă de runde de arme. Pistoalele, bă, să ia pistoalele acum. I guess you can say I admire to try and be the leader that I wish I had early on in my career. Ăștia au câștigat vreodată majorul? Cine? Heroic? Nu. A pierdut în finală data trecută versus Outsiders. Hai mă băieți, mă, hai. Haide. Hai că se poate. Am că au jucat bine rău, s-a jucat de la egal la egal pe și acum Pătero se pătras. Vezi că e cam T-sided harta acum, ar trebui să fie win aici. Dacă nu cumva pierd niște runde de alea proaste sau așa, e T-sided harta, să fim serioși, adică toate echipele au jucat bine Pătero pe harta asta. Gen, au revenit de la 5-1, ați zis și voi că la cât era 5-1 am zis că dacă iau 6 pe cantere e genial, au luat 9, e tank. Doar să ia pistoalele.
Au cod MQ și Voro, da, hai că au cod, i-a spart Mihai la 3 runde pe overpass. Ce ai, ce coduri? Nu știu, că mai bine ca Navi și ca aia și aia vor fi avut în trecut, dacă au avut coduri, nu i-a găsit nimeni coduri. Dar nu, ei nu au acuzați neapărat de coduri, au fost acuzați că au făcut blaturi gen match fixing și au fost acuzați de faptul că au avut radar. De radar i-au acuzat, că gen au jucat bine pe online cum ar veni și nu câștigau pe LAN. Facem 1000 de like-uri? Hai mă băieți, mă, că se poate. Hai că se poate, eu zic că se poate, ești nebun. Eu zic că se poate. Da, dar cât timp e majorul, de obicei e de 2 ori pe an, dar acum având în vedere că în vara asta, deci s-a anunțat CS2 în vara acum, Summer 2023, e data oficială anunțată de Valve, Counter-Strike 2 se lansează acum și atunci până se reglează totul cu concursurile care trebuie să termine la CSGO și până se trece la CS2 și așa, au anunțat următorul major abia în martie, pentru că probabil vor să ia feedback de la oameni toată toamna, să facă jocul să fie ok și după să fie primul major, știi ce zic? Ia vezi, asta e runda aia, bă, planul. Dead one, pop. Watch out B. Watch out B, banana coming. Close B1. 2. I smoke it. Yeah, do it. I'm holding flash. Coming in? Smoked off. I'm flashing. Open to red. Coming in, I'm land. 2 dead. Nice. It's smoked. Nice! Nice, Freddy. Nice! Good job, Freddy! Nice, Freddy. All covenants and banana. I have it. Good job, Freddy. Nu știu cine... Oh. The tension, the seriousness of a major semi-final has descended on Paris. Gamerlegion have fought back in the opening half. Acolo era gen, era Denisa prietena lui Mihai și acolo are două prietene, se moară gen, e arab. E arab are. Sau nu mai aveau tricouri cu ceilalți. Yeah, but overcoming Heroic's defense is no easy task. And once again, we're going to get a CT push on the pistol round out of Heroic. And Cadian's going to have a real early flank. Knows what's coming, but they've got to slow it down, and indeed they do. Yabi, Cadian, fill up the scoreboard. The duel is just way too much in this one. And Isaac, he snuck back through construction, but they already know they've got him triangulated, and now the entire rest of Heroic are showing up on the other side. So pistol round here, it's going to be good for Heroic. Cadian with the triple. And the duel is just way too much in this one. And Isaac, he snuck back through construction, but they already know they've got him triangulated, and now the entire rest of Heroic are showing up on the other side. So pistol round here. Dați-mi 2x, boys, că rămâs un pic în spate. Am că nu e posibil, bă, să nu luăm o rundă de pistoale, bă, incredibil așa ceva, bă. Yeah, grab the last round of the first half, grab another pistol round of the belt. They won both on Ancient as well, now both here on Inferno. Gonna make things just a little bit more difficult for Gamerlegion to win. You don't get that easiness of fighting against pistols. And with no bomb plant, Gamerlegion going to save up entirely for the third round bye. Da, mă, nu există, mă, nu se ia rundă de pistoale, nu se ia rundă de pistoale, nu există ceva. They didn't have the grenades to lock down Banana the way that they probably wanted to. Definitely cost them a little bit early on. So Heroic hoping that they can make their way past that a bit earlier and just start with all the weapons and all the grenades that you want on the CT side. They do make such a difference on this map. Ce se întâmplă așa? Oh, they're just gonna have a little bit of fun. Lol, uite, Feeling in Paris. We've seen Shocks, we've seen RPK. Gamerlegion now taking a French timeout. Yeah, Kenny in the building as well, I know somewhere. French time-out-ul ăsta de care zic comentatorii era time-out-ul pe care obișnuiau să fac echipele franceze înainte să existe atât de multe pauze și așa. Și la rundele de astea de cocurat stăteau foarte mult în bază și așteptau doar să-și consume ăștia utilitățile și... They missed the chicken, Jason. They're looking to cause just a little distraction to force some utility out of the defense, but Heroic doesn't give a damn, and actually Tessus doesn't even have utility to spend. Au dus dragi până aproape, poate dau ea ceva utilități, se întoarcă înapoi. Waiting for this final play to come in. For Gamerlegion looking to continue silencing the doubters. Mamă, dar e singur ăla acolo, mă. Proving everybody wrong with their run in the Paris Major. For Heroic, this event is about redemption from their loss in Rio. It's about completing this run that they've been on coming out of the online era. Their rise as a team and as a unit, yet to hoist a major trophy. They've gotten so close. Looking to do it here in Paris. Unquestionably, from the outset, one of the favorite teams to make it all the way through. All right. Nicely done, boys. Well done, lads.
Mamă, ăla de la mijloc ce crezi? Mai hoț așa, avea doar un sfert de pahar. Congrats to everybody involved. Ăla altul săracu a avut și cu pieptul. 9-8, one round lead for Gamerlegion. They've got AKs back on the board in round 18. Au două SMG-uri aici runda asta. Holding on to the MP9s. A bit of a bonus round that's coming up from Heroic. Not necessarily a bad choice. I think out of all the maps, surely Inferno is one of the best ones to have an MP9 on the CT side. Well, both of them are at the B bomb site, so perhaps a little bit shallow on the defense there in terms of stopping power. Gamerlegion just now has control of top banana. That's going to pull Katie in to start shifting towards CT spawn. Utility dump from Tess's. Tess a dat un molotov, dar cred că mai are unul în bază, nu știu, nu-mi dau seama. Da, mai are un smoke și un... Are they going to be able to spam enough down through the smoke? Well, now that Tessus is running away, this is starting to look incredibly sketchy. Yeah, interestingly that he's doing it as well. Yeah, I was going to say, he's getting called back because Shush is aggressive in mid, so is Down. They see nothing. They all know it's going to be a B hit, and here we come. Yeah, this boost is going to be impressive. They need the first kill, and they need to bine, au intrat survive în as well. site, e bine. Oh, actually, Tessus is Bun. powering on Mamă. through. Ești tu pe amândoi acum. Nu știu pe ăsta la boost. Bravo. Mamă, dar se cați rău de tot. Se cați rău de tot. Nu l-au anunțat pe ăla la boost acum. Shush has nades and Sound on the flank. This is a smart call for Cadian to be patient. Yeah, flash goes out, but nobody really peeking behind it. Going to be smoked off on the one side. Actually, that smoke will block off Down, and there's going to be a good kill. Sui is out of it. Aiko 1 versus 3, and he's not going to be able to do anything about it. Shush just going clean through. Oră-te la 700 la boost. Heroic winning the early one, surviving with the bonus round. I'm going to tie up the scoreline 9-9. That smoke that's thrown over towards the banana side on the retake, you have to assume that if any of the Gamerlegion players would have been playing there, they would have never expected Stown to come in with the flank, right? Yeah, that's the idea of it. Wasn't even needed though. Good job from Shush on the retake, and Heroic continue to barrel forwards. 4 rounds straight, 3 in the second half. Hai. That ties up the game. Pockets of the Heroic fans here in Paris trying to drown out the rest of them that were heavily on the Gamerlegion side. It's Canadian to begin with. Shuts down Acor in the middle. Getting a little bit close here for the pistols. That could have been a kill on Stown. That's not a bad range to take a fight with. And Sue, that should have probably been a kill. Yeah, they had their chances. This round was about limiting the economy that Heroic was going to work with. And they don't get anything that they would have liked. Ima's going to be smoked off with his deagle. Ce cântă ăștia, mă? Nobody to find at the moment. Bomb is down in the middle, so some damage here would have really made a difference. Yeah, this is going to make Heroic feel a lot more comfortable. With a 1-round lead, they're going to be up 10-9. All the money in the world. Bang! Shush finds him at the end. I mean, we saw it on Ancient. The way that it played out, that first half, very competitive. Looked like Gamerlegion were going to be able to take the whole thing. And then on the second half, never looked back. They just ran them down, hunted them down, and decisively won that Ancient map. Even if it was close at the end in terms of the overall score, Heroic just looked like they were unbeatable on that map. And Heroic have, do the same thing again. Heroic have so many options on the CT side too now with this amount of money. E bine rău. Da, nu, e ok pe teror, se poate întoarce pe harta asta, nu e... De și-a un pic așa de zi. Să ia o rundă, 2, să aibă momentum și... Păi ok, adică nu e... Pe teror se pot face o grămadă de comeback-uri în punctul ăsta, nu ar trebui să fie problemă. What a setup. Did get the flick in as well, but not enough for the kill. 1 round lead for Heroic. It doesn't seem like a lot, but it's the money, it's the economy that's on their side. It's the slowdown for Gamerlegion that they never recovered on the opening map. They weren't able to summon the same strength that Heroic were. Pistole, mă, puteți pătărul aici, că pe Miraj luați pe amândouă la pistoale. Să-i murdă de pistoale, mă, nu pot să cred așa ceva. Just that little bit of difference here. All the money spent on Gamerlegion.
they are taking a look at that banana position. And once again, a stack for Heroic towards the B bomb site. Cadian's there with his AWP. Testis is in support with utility. Yabby boosted up. Even Stown is actually kind of shifting around at the moment. Picking up some nades to head back towards A, but he had a deep angle from alt mid, so I mean, he's able to let Heroic know that this stack is still in its right position. Gamerlegion not really challenging anything on the map at this point. Yeah, whatever you want to do right now, I feel like pushing back down from where he is going to be important, right? Because you can't let him get this information for free. And Heroic's happy to let you have banana. They love it. They want you to finish there. Nicely timed Molotov is going to keep 8-core at bay. Down to 55. Yeah, that actually couldn't have been better. 40 seconds left, and Cadian is making the rotation now. They have a good feeling about this one. How many nades are left on Heroic? They just get in the position. The grenades alone could make the difference. Cadian, oh wow, that's a dangerous move, but he just runs right out there. Flash on the one side, trying to keep them back. We're down to 24 seconds. If you want to go, Gamerlegion, it's going to have to be right now. But again, the utility for the Danish side is just overpowering. 15 seconds on the clock. They're running out of time, Jason. They have to go right now, and it has to be flawless. 10 seconds on the clock, and Stown is ready to destroy them inside of the bomb site. No scope for A-core, only 4 seconds left. And the bomb plant, they can't get it. They have the kills. Bă, dacă planta Isaac. Mamă, dacă planta Isaac. And that's a worrying sign. Gamerlegion never pulling the trigger on that hit. They were moving into it for 30 seconds and just never actually hit the go button. Even if these kills all go the way they wanted, I don't even know if they have the time for that. That is a tough setup to break. Uite aici, trebuie să planteze Isaac, avea timp. 2-round lead now for Heroic. And that's a frustrating loss, right? You had the kills, you needed to go a little bit earlier, but that one Molotov as well to slow them down. I mean, it all comes back at the end of it to make a huge difference. And because they keep... look at this move. Imma blown up at the start of it. And because Gamerlegion have 3 players surviving, even in a loss, they're kind of forced to buy up around it. This is a great chance for Heroic to springboard this into a suffocating lead. A-core's playing with death, and okay. Somehow he finds one. Shush, you need a flashbang to get rid of him here, or he will definitely get at least the one kill. Stown in the middle as well, holding on his own. Oh, that's coming down everywhere. Stown holding up his end of the bargain. He gets a great transfer. I have no idea how. Stown and Shush both blown up. And now the rotation for them, A-core. Bravo, l-a văzut și pe ăsta, bă, excelent. Hai că nu mai contează că e lovia. Salvează Cadian. Este, mă, bravo, Doamne ajută. No reason for Cadian to go for this. Nice round from A-core. Doamne, Isaac, ce rundă ei, bă, ce spin a făcut acolo în short, incredibil. A little bit of Counter-Strike love to get their first round in the second half, but they'll take it. Hai că și cumpără ăștia de toți banii în următoare, rămân fără bani, doar Guardian ăsta păstrează. Mamă, ce spin a făcut, incredibil. A-core's played a magnificent game. He's got 16 kills. With that AWP fighting all over the place. He's going to be caught eventually. He has to run from the bomb plant. And Isaac wants that off. Might give a chance over to Cadian. He's going to go for it. Oh, I love this. Cadian is out for blood, and Isaac wants nothing to do with the fight. The intimidation factor. Mai mergea o armă salvată aici. Că nu au foarte mulți bani în spate. O armă cu unul în viață. Ia vezi. Mamă, ce le faci, Isaac? Iar te-ai mâncat și gura ta. Mamă, ce transfer, bă! But that's what you need. And you need a lot of it right now. We're gonna have to see more of that out of Gamerlegion. Or they might be left in the dust here. Another time. Mamă, a tras la întâmpinare direct și a apucat să a intrat la direct în glonț. Enter into the 22nd round. Money's not pretty for Gamerlegion. That's I think what this timeout would be about for Heroic is knowing and realizing. E bun timeout-ul ăsta și pentru Gamerlegion, sincer. Au rămas cu un singur om în viață. Cred că AWP-ul ăla o să fie Galil cu de-alea, nu e bine. Any kind of strength for them, so a win here is massive. Ia vezi, mă, că s-au strâns niște brazilieni să cânte iar melodia lor. Deci melodia asta pe care o cântă brazilienii să mor de nu e exact cum e imnul în Craiova aia cu Oltenia Eterna Terra Nova. Deci jur, exact la fel, așa e la brazilieni melodia aia, cum e la craioveni ăla. Ori orice concurs, oriunde se strâng 10 brazilieni și o bagă pe asta.
Trebuia runda asta, trebuia să se deschidă runda asta cumva. Trebuia un agroplay, că nu am foarte mult utilități să joace pasiv. Mama, atenție la ăștia pe jumătate. I don't think it's going to be time. They might have found the opening here. It's just him in the pit, and they know exactly where he is. Molotov on top. He could try and buy time, but it'll be another 10 seconds before any of his teammates even begin to show up. Bravo, and they just edge him out. Acor will find another kill before he's down. Bombs in pit. Bombs in pit. They can't get into the bomb site. This is still a fight. This is still a battle. And Gamerlegion, oh, this is going to be a tough one to work out a solution. Bravo, Sivi. Bun, bun. Bravo, băieți, Eco, e bine rău. Hai că a început să meargă, e bine rău de tot. E bine rău de tot, e de teror în punctul ăsta în care ajungi să controlezi economia. Nu prea au foarte multe opțiuni cete, doar să nu greșească ei. Bine rău de tot. 11-11. Hai mă că se poate. Bun, ce col. Ce col acolo. Ai. Nu înțeleg de ce vânează la scorul ăsta acum. Trebuie să rămână ei în viață cu mulți oameni să aibă economie, că nu mai au bani prea mulți. Dacă moare și ime, e groasă. Da, nu cred că moare aici, că ține bine de spate. Worth having on the Gamerlegion side. But a tied game. Bravo, Mihai, excelent! Excelent! Da, a omorât prin perete când a sărit. I-a dat prin marginea aia pe acolo. Excelent. Bine rău, bine rău. A meritat cumva într-un final faptul că a murit ăla acolo. Uite că e ceas de arenă. O să vedeți că la următorul meci la Apex cu Vitality o să fie full. Eco curat, bun, bun. O să aibă bani de AVP totuși pe TSS, dar nu o să aibă foarte multe utilități. Sper să nu în 5 în viața runda asta. Gamerlegion, ar fi bine rău să rămân. N-au nici, au doar un smoke, atât. Ce poate să le fac cu un smoke? A, și l-are și stapa, ha? A stack at the B bomb site, a smoke over on the A bomb site, just to try and see if that's enough to push somebody into it. And they got that wall set up at the back of the B bomb site. Mama, a plecat Astralis. E oricum e bine că se bagă primul Chaos acum, că e omoară sau ia info. Opa. And he's not going to be surprised by that one. So they've confirmed it. Yep. You know what's coming. And about at this time, Heroic says, good luck, shush. Have fun, see what you can do. USP and Boiler. The only presence at this bomb site. Okay, well, doesn't even get really a chance. Bravo, Mihai. Da, mă, Mihai, aia zic Cobra României, Mihaiță, aia zic, asta vreau să văd. Asta vreau să văd, Mihaiță. E cu Cobra. Aia vreau să văd. Cobra România. Cobra României, păi, e cu Cobra direct, ești de bun, a plecat direct, ia vezi, pam. Dragi toți, bun. Bun, bună e runda asta, 5 în viață, important astăzi. Da, mă, drăguline, am înțeles. Da, mă, Vlad, azi. Am înțeles, e îmbrăcat. Dar are ceva de ăsta, zici că e ăla, cum zici că e Cypher din Valorant. Cypher, nu? Cypher ăla altul, nu cheamă. Chamber. They've got good utility. It's the lack of kits that are the problem. It's potentially the Mac 10 that could be a problem with nobody having head armor. Utility as well. Vezi că ei știu aici la acolo ăsta. They've been really good at using grenades, but now they can't buy them. Cadian just better on the fight in the middle. Da, cancel, bun, cancel. I don't think he would have expected that op. If you're Gamerlegion, I don't think he would have expected an op to be in the field of play, or else I don't think Acor actually takes that fight dry. Dacă rămân aici, n-ar fi tank. Flash him off the angle to set him up. But Gamerlegion's not done yet with this A bomb site. Chewy's throwing a little bit of a distraction. Se intre contactele din casă acum, nu-mi dau seama. Yeah. And actually pulling them back as well from the holes pop. Da, nu. Stown has a really important Molotov in his back pocket that could settle this round. 50 seconds left, but if they want to mai bine la B în punctul ăsta, sincer. Deși au două smoke-uri, parcă e mai bine acolo. Aici come the early grenade setup. 40 seconds. Și abia în side. That one round lead, Gamerlegion. Don't let go of it now. The spray is pretty good with the early from us, and Stown is there to just take it all away. They have the 3-man setup, and there's no getting through it this time. Isaac, every single player is going to be coming for him. The spray and the follow-up, it was nearly good, but
More reinforcements keep showing up to the A bomb site and Tess Bă, măcar au omorât at doi. the end. Au omorât doi, e bine, că poate să le dea reset economic runda următoare. Another one as well to be picked up. E bine că au omorât doi aici. Not letting go of this map easily. Yeah, and that's a very strong defense in a situation where you need it, where you need to build up some money. Good job from Stown rotating over, ignoring the left side to shore up this defense. And it works beautifully. Uite, nu mai au bani aici, doar Cadia nu mai are bani în spate. Nici Gamerlegion nu mai au așa de mulți, de fapt nu mai au deloc. Dar runda asta ar fi tank. Hai cu spam, boys, Gamerlegion. Hai cu spam. Runda asta aici e... Aoleu, e aur. Runda asta e aur dacă o iau. Da, asta zic, hai cu spam. Mamă, și singur ăsta în șor, bă. What to do in this scenario. They know exactly how this feels already. Kios making a play around the Molotovs. Solo Man and Banana to apply pressure to the B-bomb site. But Heroic shifting everyone away. Cadian's op sliding through CT spawn. How much do you have to trust Tot n-a intrat, mă, fii with no utility. And not even really checking it. He's just deep in the corner here. And this is actually a classic heroic move. If you do this four-man setup, they will very often try to put a little bit of aggression behind it. Not quite going to keep pushing in the middle. I thought they might. Three-man setup at A, two at B now. Yeah, they wanted to rotate back to B off that gamble, but Tessa's called him off. Oh, he's so blind down, and now the pressure is on. One step here, and he's going to get his face blown off, but he's good for one more kill. Hasn't reloaded yet. Looking for Suhei. Bravo, Mihai. Bravo, Mihai! Down gets blown up inside. He has been the rock of this A defense time and again, and this time they get rid of him. A little bit of a lot coming in. Texas keeping the round competitive. The bomb is only just planted. Do you risk this? I think they're going to see if they can find one kill. Maybe one kill, and maybe that pulls the trigger on it. But you're right, this is risky. If they go for it and lose everything, oh baby, Gamerlegion's going to look good down the stretch. Nu cred că încearcă să vadă dacă moară ăsta din casă. This is a very hard round to win. The Flash is looking godlike at the moment. Texas making a jump down right into the pit, but Suhei catching. Mamă, s-a vrut să sară Mihai să fugă. A vrut să fugă Mihai. Mamă, bună rău runda asta. Dacă îl omorau și pe ăla era talent rău de tot, că făcea eco direct. Bună rău de tot, bravo cu Mihai, bă. Mamă, ce bine s-a strecurat. Ce bine s-a strecurat în pit acolo cu flash-ul ăla, a sărit direct în pit. Mamă, laser la a doua. Ia uite-l pe Suhi. Mamă, uite-l pe Suhi ce transferă, omoră din aer. Mamă, uite mecanici, mâncați și mișcă ținta. Heroic's going to invest everything into this round. Oh, Gamerlegion might just steal this map away right at the end. They could. Mamă, uite bai. Ce fac save-urile alea două, a dat Cadia în armă și s-a mai cumpărat un famas creepy. Oh. Bun nade ăsta. În ambele tabere. Părea că o să pice sub ei acolo, dar n-am pus să fie. Am în runda asta să bacă și eu un eco curat, să se facă 15-12. Bravo, Chios, ce-ai făcut, Cadia? N-ai pus Joaca pe tine? Bravo, Chios, excelent. Bun entry. You want to try and double down on the aggression and flash your way into the next fight? That's what they're discussing right now. Smoke is going to be going up, and Yabi just hiding inside. They have no idea. Stown is coming in to try and help him out. Bravo, Chios. But it's too late. Bravo, bă, ce l-a mai fi pe ăsta! Nu se poate, Titri, cu țitul peste el, ce faci? This is a major, and he is trying to hunt them down with a knife. Mamă, dacă îi trăgea și ăsta, dar la asta știți că e Mihai în apartamente, s-a dus cuțitul peste el, ați văzut? L-a tăiat un pic pe gambă. Bă, cred că i-a părut să slice așa o felie agendă de pe PN. Un jambon sărat pe gambă, de pe gambă. Wow. Mamă, dacă ar mai scoate o armă acum, Mihai, cumva. Haide, mă, să mergem pe București, mă, că pe București sunt șanse, mă. Bună rundă, excelent. Bravo, Chios, bravo, tată. Bravo. Eu zic că i-a tăiat gamba. Tu unde zici că l-a tăiat? Pe Adidas? Acolo, la... deasupra genunchi. Ok. Adică... Ia să vedem.
Incredibil. Uite-l pe copilul ăsta ce a făcut, incredibil. Atenți. I-a tras aici Jucadia, normal. Boom. Laser. Ai ratat, ai murit. Ai ratat, ai murit. Și aici ia. I-a dat, mă. L-a tăiat pe talpă, mă, pe talpă. I-a dat un bocanc să mor. 14 to 12. Yeah, they are almost able to take the map. Mamă, mi se pare mie să avea degetul strâmb. Cine? Ia bine, mi se părea că avea degetul mare de la stânga, era din... O lua așa stânga și avea mare... Era cicatricea lui Harry Potter degetului, așa mi s-a părut că e. Hai mă, Mihaiță, mă, haide mă, haide mă, cât se poate, o incredibil ce rundă, bă! Normal, nu crede nimeni în Gamerlegion, nici nebun. A zis toți, nu cream că o să fie în situația asta. Mai gure de babe ăștia, n-au crezut nimeni nici nebun în echipa asta de la 0-2. Uite ce se întâmplă aici. Hei. Hei. They found the strength on the first map. They've already proven that they got it. Două arme salvate și half. Hai. Runda asta și 15. Se face 15. What do they have to work with here? 5-7s. Hai, runda asta, tata. 1M4. Full utilități. Au două smoke și molotov ăștia aici. Bun, s-au urcat de mine direct în boiler. Au setup în short. Opa. Cred că auzi Mihai. Cred că auzi Mihai. Cred că auzi Mihai. Că a vorbit aici. Oh, ei știu setup în short oricum. Știu, mă, am zis că știu, vai știu, mi-a auzit, mă. V-am zis că i-a auzit. Că a vorbit, a cerut flash și au omorât doi, bravo, bă, Mihaiță, bă, incredibil. Acum sunt direct contact la B, direct topor B aici. Topor, direct topor, ăsta în bază, n-are ce să facă. Uite, smoke a dat. Ce smoke a dat? Ce smoke a dat Cadian? Ce smoke a dat bursucul? Vezi că mai avea un smoke, dar nice try. Bravo! Bate, Chios. E pe live. Se vede. Mă, 15-12, ori încă o hartă și se joacă decisiv. Bateți pe heroic pe picul lor. Mamă, și haide! 15-12, mă, băieți, bă, aia zic. Bravo, Mihaiț. Mamă, ce l-a prins pe ăla pe acoperiș acolo. Powering through the quarterfinals and into the semifinals here tonight. And then one more rifle. Okay, that's something for heroic. That's a lifeline. Are și armură Cadian asta, era bine să nu fi... Alo? Opa. Gata, revin. Yeah, it's going to help out massively. Tess is at 1900, Sound at 1500. Not the prettiest money in the world. Gamerlegion has 3 chances. 3 chances to close this map. E mare, Mihai aproape 2 KD, 24 cu 13, ești nebun. None of them will be easy. X2? Merge un X2, da, merge un X2, că s-a blocat asta mult acum, am pierdut multe secunde. Gamerlegion has 3 chances. Mamă. 3 chances to close this map out. Am plecat X2, să fim live. Hai mă, una din 3, o rundă din 3, aveți economie, tot ce trebuie. Hai pe București, hai să vedem în București cum trebuie, că pe Miraj o să fie focul pe heroic ăștia. Auzi, l-a tras Mihai. Două tipuri de flash-uri? Cred că au dat bad flash și good flash. Cred că bad flash și good flash au dat. Wow, există bad flash, adică gen... Da, gen dai un flash care e mai penal așa prima dată, ca după să vină la bun, știi? Ca să nu stai aia întorci, știi? Că de obicei te întorci după primul flash. Da, e o tactică de asta mai așa, mai OG, dar funcționează. Bad flash, good flash, dai un flash prost așa, mai penal, să pară că flash așa și după a plecat ăla flash-ul de Cyborg. Couple of shots through. Again, they're going to leave Tessus alone. Spam boys cu Gamerlegion. Spam. Cu logo-ul. Hai băieți, încă o rundă băi și se joacă Miraj, încă o rundă. Hai că nu mai am foarte multe utilități, mai au niște niduri totuși astăzi, bune nidurile alea, dar mai au 2 smoke-uri, bine, cred că mai au unul prin bază, sincer. Bă, problema e că nu prea au map control acum. Avantajul e că dacă le evită pe Iabi ăsta care are molotov, restul nu prea au ce să care. Sau mai are sus ăsta un smoke să-ți țină. Split-ul cred că ar fi bun aici, sau nu știu. Sunt 3 aici, nu e bine. 5 la 3. Da, 5 la 3, trebuie să rateze Cadian ăsta. Taking out Kios. Bravo, Mihai.
Swinging back into it, one kill, one more step in the right direction. Cadian getting hunted down. It's all gone in this one. Acor kills at the end. That is what you want to see out of the captain of Heroic. 4 kills to bring it a step closer to the comeback and into overtime. Hell yeah, there's Cadian. What a sequence. You think he's going down as soon as the pit player falls. Closing the gap on him real quickly. Tough to manage. But he sees it coming. A nice no-scope on a Suhei, and Acor had nothing to do. What an effort, what a stand from Cadian. Cred că e ultima rundă de bai la Gamerlegion, nu? Sau? Da, cam ultima. Cam ultima. Yeah, you're right. 1 down, 2 to go. Early 3-man setup at the B-bomb site, which is what we've been seeing out of Heroic for a while. And it hasn't been punished too badly. Haven't been many rounds with Gamerlegion where they try and go really fast up the middle. And again, they leave Tesses here. They're trusting in this system that they built. Mamă, ce de vreo și arată ăsta smoke aici. Yeah, being stoned, thinking about it. N-avea ce să facă. Oricum cred că mai are un smoke în bază, dar problema e că îi trimite aici unde se patru. Asta e problema. Așteaptă să treacă molotovul ăla și să dea smoke în arcadă. So a little bit fortunate for him. Yeah, and he's on his horse now over to the B bomb site. He sees that clear. He sees that Gamerlegion took mid but didn't want to keep it. So now he shifts over. Tesses is going to have to back away. Mare avea un smoke. Mare și sus ăsta un smoke. Uite, vezi, țin mereu un smoke pentru late round. Asta e problema. Dar aici nu mai am nimic la B dacă trec de Iabi ăsta aici, nu știu unde să intre aici mai bine. Tot ăna intră, mă? If they go B, it's going to be a problem. No, they're really running out of time. 25 L-au rotit pe Stavan. You're right. Katie in a new position. A ratat Cadian, a ratat. Bravo, Suhei! Ăsta e smoke, s-a pierdut smoke, Bă, timpul. This is a godlike defense from Stown, and he will shut it all the way down. Acor, there's nothing he can do inside. He is out of time. Down to the rescue for Heroic as they bring it to a 30th round. Back-to-back desperate stands at the A bomb site. First Cadian, now Stown. Nothing to do but hide into the smoke and wait for the perfect moment. And boy, does he find it. Suhei's looking. Suhei knows, but can do nothing about this play. Absolutely disgusting work from Heroic's defense. Well, look at the money for Gamerlegion. A bomb plant would have made a world of difference for them. They actually don't have that much to work with. Nici n-au plantat măcar să fie avut măcar 2 AK-uri ceva. Nici măcar n-au plantat, dacă plantau aici era tank. Now would be the time to do it. Yeah, the problem is, regardless of what the strategy is, it's the firepower behind it that's going to make the difference. Gamerlegion had their 2 chances. Without bomb plants in those 2 rounds, money is tight. Ce rundă dați, mă, acum, mă? Kios has dropped down to a Tech 9, so is Isaac. Ce rundă dați acum, bă? Ce rundă dați acum, hai. Gamerlegion can feel overtime looming. Mamă. 30th and final round of regulation. They had Heroic right where they wanted them. Low on economy, but they managed to save a couple of AKs and keep that rolling. Cadian had the quad kill, now Stown with the triple. And now Heroic are looking for one more round to bring this into overtime and stop Gamerlegion in their tracks. It's the same setup except this time it's Stown playing over here. And that's că fac runda din bază, sincer. Ma. Take this bullet. Acor gets deleted. That's so unreasonable. What a shot from Stown. Cadian shifting over the heroes over the past 2 rounds for Heroic. Hai să piardă AVP-ul acum unul. Hai acum că tocolește Cadian ăsta. Yeah, and Cadian, he was relocating back. Now he's in an even better position. Could get smoked out, but he's probably going to try and play around the edge of it. Molotov to slow them down. And now Tesses is going to coming in for the rotation. He's already running for it. The window is closing for Gamerlegion. If they want to end this right now with Inferno, if they want to avoid overtime, they need the entry. Down. He's good for the 1. There's still a slim chance, but the gap is closing. Tesses is inside of the smoke, 30 seconds, and he's walking through. Trying to recover this round, trying to win the map for his team, trying to get to a 3rd.
keep the semi-final alive. Isaac, he's got some health left on him as well. Bravo, Mihai. 3 bărbați deja runda asta, Mihai. Apără și pe ăsta cu bomba. They're trying to get the bomb plant down. Hai, Isaac. Getting blown up, and Isaac. Bravo, Isaac! Bravo! 16-14, Gamerlegion. De ce face Isaac ăsta numai clutch-uri de-astea, ești nebun? De ce face numai clutch-uri de-astea, Isaac? Wow! We got back 3, baby! Mergem pentru România! Doamne, ferește-mă! Wow! Doamne, ferește-mă, ești nebun. Doamne, doamne, bravo, mă, Mihai, a omorât 3 în ultima rundă și le-ai Isaac 1-2. Cu ce rundă închid meciul, bă, îți dai seama moral ce au acum pe Miraj? Mai ales că în centru a pierdut, că nu au nicio rundă de pistoale, incredibil așa ceva. Incredibil așa ceva. Mamă, nu se poate așa ceva. Leaving Counter-Strike Global Offensive. Foarte tare capul. Lasă-mă, eu m-am luat amestera un pic așa după ce am țipat acum. Mi s-a ridicat părul, mi-a căzut părul de pe mână și mi-a crescut la loc. Anyone we draw is gonna be feeling way worse than we are drawing them. V-am zis, bă, că trebuie să fie pe România, bă, se joacă pe Miraj, bă, se joacă Miraj pe ultima dată. Asta, de aici. Asta de aici. Doamne, doamne. Mamă, ești nebun, nu am avut așa emoții nici cum am născut. Dom'le, știi mă tu câte emoții ai avut când te-ai născut, mă, că n-ai de unde să știi. Că au fost 12.000 de oameni, ceva rău de tot. Bă, să știți că e ce, mă? Ce, ultima rundă? Da, te rog. Hai să mai uităm o dată, deci 28-16, Mihai. Eu oricum am avut, știi câtă speranță am avut? Nu suferim acum, mă, nu suferim acum, nu suferim acum, nu mai, nu acum, nu suferim acum. Nu suferim acum. Nu suferim acum. Am avut 0 speranță. Nu suferim acum, nu suferim acum. Ia vedeți pe Mihai aici, pe Inferno. 28-16, ești nebun. Dar tot a scăzut, cred. A scăzut un pic la rating în continuare, cred, sau nu știu, ia să vedem. Nu, are 1.40, e încă acolo cu Zivu. E încă acolo cu Zivu. La egalitate cu Zivu. Locul, acum e pe locul 2, care are mai multe hărți jucate. E aici, e aici. Dacă faci o hartă mare acum pe Miraj, dar e casa lui Mihai, mă, s-a născut pe Miraj, ești nebun. E casa lui Mihai aici. Faci 28-16 în semifinală de Major vs Heroic, Mihai. Dacă după concursul ăsta nu pleacă la tier 1 să mă orgeană, nu înțeleg nimic, ești nebun. Uite ce a jucat concursul ăsta, n-a poftim. Începând de aici cu Navi. Astea sunt meciurile lui Mihai, să știți. Sau hai să vă dau eventul ăsta, să vedeți mai per event. Astea sunt meciurile lui Mihai. Și cote la pariuri sunt bune astea. În afară de ăla 109, rest, bune cotele și la pariuri. Astea sunt meciurile lui Mihai, concursul ăsta, ca să vă faceți o idee. Sunt meciurile lui Mihai. 22 cu 21, 24 cu 18, 22 cu 17, 21 cu 12, 20 cu 17, 34 cu 17 versus Monte, 17 cu 11 aici, au cocoșat pe Monte, știa? 21 cu 18 prima dată și acum 28 cu 16. Vă băieți, mersi frumos, Darius, nu suferim acum. Mai stăm un pic, mersi frumos, Marian, de 10 euro, te pup, eu tremur tot, dar băieții pe scenă, te pup, Daniel, îți dai seama, ești un ce ai? Ce ai, nu vreau să mă gândesc, ești unde stai care și-au te pup, Radu? Aparent tot pe chat aici, se uită la meci, dar aia, Gamerlegion până la moarte, hai București, tu, Miraj și e altceva aici, unde te fost, mi-am deschis toți vecinii, te pup. Da, mă, au avut sartă, bă, i-au bătut pe picul lor, fără să ia vreo rundă de pistoale, ești de bun, i-au bătut pe picul lor fără pistoale, dacă iau, oricum, bă, am cobit, am zis că e ba pe Inferno și că iau ambele runde de pistoale pe Miraj, o să vedeți ambele runde de pistoale luate pe Miraj și victorie, ești de bun. Și acum vreau să vă arăt pichem, că o să ziceți mulți că, domne, că nu știu ce, că dalea, ești nebun. Bă, au pierdut la 13 pe prima hartă fără pistoale aici, au bătut la 14 fără pistoale aici, de următoarea hartă pistoale și spar cu bătaia pe Miraj, ești nebun. 100% Miraj e pregătit. M-a depășit. Mamă, 26 faci, Mihaița, nivelul. Așa faci, 99 ADR. Ce ai, mă? Ia, ce mai zice? Sunt curios ce mai zice Pimp ăsta iar. It's unbelievable. Yeah.
I'm surprised. I'm not gonna lie. The way Gamerlegion conducted themselves in that game was just nothing but spectacular. The fact that they get off to such a poor start on their CT side, and then round up by winning 8 rounds in a row on the CT side, and then moving into the second half. You said it yourself. They won 7 out of the last 10 rounds, and I felt like Heroic had it in the bank, but I guess not. Once again, Gamerlegion surprised us. They punch above their weight, and I guess we can't even keep saying we're surprised because they've done it throughout the entire tournament. They've done it so well. It's amazing. So much incredible resilience, mental fortitude to be hanging on into that one as well because of the rounds we saw. Mai uităm o dată la ultima rundă? Da, te rog, dacă poți. But they managed to save a couple of AKs and keep that rolling. Cadian had the quad kill, now Stown with the triple. And now Heroic are looking for one more round to bring this into overtime and stop Gamerlegion in their tracks. E 1-1, da. It's the same setup, except this time it's Stown playing over here. And that's interesting. Oh my god! Deci știi tu, la scorul ăsta, acum la situația asta, toată lumea era full overtime, ești de bun aici. Toată lumea zicea full overtime. Take this bullet. Și tu nu erai la fel? Sincer, eu am crezut mereu, frate, stai liniștit. Eram ești de bun la cap cu Morcov, știi până unde. Să oricum la baie, eram pe punctul de a pleca, să fac o numărul 1. And Gamerlegion is going to walk right into it. Yeah, and Cadian, he was relocated back, and now he's in an even better position. Ăsta la B aici cu nimic. Molotov ăsta a așteptat că n-aveau cu ce să stingă. Omoră 3 Mihai aici, ești de bun, 3 au omorât Mihaiță. 3 au omorât Mihai aici. Au omorât pe ăsta pe cutie aici, bun. După cumva au făcut schimb de poziții cu ăsta în smoke. A avut ghinion aici Suhi. A avut ghinion aici Suhi. Așa că a venit Isaac, cum i-a dat molul ăla. Uite și tu, Isaac, meciul lui Isaac, mă, 13 cu 17 și omoară pe ultimul 2 să câștige meciul. He's got some health left on him as well, with a reload right on top. Hold the phone. Hold on. They're trying to get the bomb plant down. Ima getting blown up, and Isaac, he gets... Mamă, cum s-au ridicat, poți să mă dea cum s-au ridicat după ce au dat? They're trying to get the bomb plant down. Ima getting blown up, and Isaac, he gets... L-a luat tare în brațe Mihai, vă zic eu. E Michel, dar l-a luat tare în brațe acum aici, de bun. Te pup, Bogdane, te pup. Mamă, e Bogdan aici pe live, se uită de la sferturi, știu că se uită Bogdan asta de la meciul de calificare, dar e pe fiecare live aici, ești de bun, Bogdan, băi, te pup. Ia. Stai. Mamă, dau cu voce ultima rundă, fii atent. Stai. Fii atent, cu voce ultima rundă, stați așa. And take space. Top first. Let's go, coffee. CT one. Out CT. Not out. I'm to CT. Care coffin. See that? Ruins. You have Molly. And could be dark, guys, still. I'm checking banana also. What's banana? Could still be dark. I need to load. Dark, yeah. Burning. Plant. Out. Plant. CT one. CT. I can double pick. Two. Wow, bă, frate. Deci nu pot să zic altceva afară de wow. Incredibil. Bă, nu mai știu cine a dat ieri tweet despre Isaac. Plant. Zicea Mihaiț acolo. Aia mă, ce ai? Bă, incredibil, bă. Incredibil. Dar parcă îi nu știu, a zis Isaac. La runda aia a zis double pick, parcă. Acum, când erau 2-2. Nu știu dacă, nu cred că a zis double pick, nu. Cred că a zis Mihai both city, ceva de genul, că Mihai era ăsta, Isaac că abia să dă pe plant. Se mai poate face diamond dacă ai făcut challenger stage, ceea ce nu cred. A zis Mihai? A zis Mihai, ok. Double pick e ceva standard. Oricum avem goldul deja mai aici asigurat. Avem goldul ca din sferturi. Avem goldul. E ok goldul, fratele. Acum a fost majorul ăsta, e ok goldul, oricum. E ok. Bine, dacă bate Gamerlegion majorul ăsta și cumva câștigă majorul ăsta, mi-e ciudă rău că n-am luat diamond, că i-am pus pe Gamerlegion, adică mi-e ciudă rău de tot, ești nebun. Dar nu știu. Hai să vedem, ești nebun. 28, Mihai, să mă că aici pe lui.
A, uite că vă ziceam azi de meci, ia vedeți. Domination versus Nip, da, au bătut Domination 16-11, 16-12 pe Nip. Și mă rog, au pierdut pe Mirage, locul 86 în lume. Locul 86 în lume, acolo era un top 100. Camion cu ăștia. Ce ai? Acum au pierdut cu Godsend, i-au bătut Godsend la 16-12. Toată lumea bate pe toată lumea, frate, nu mai există echipe mici sau ceva. Toată lumea a învățat orice șustă de la orice joc, toată lumea joacă bine în punctul ăsta. Nu, mai durează 4 minute, stai să respirăm un pic. Cum era să fii toți pe chat acolo în arenă? Ce ai, mă? Asta ar fi însemnat să ne permite toți să luăm bilet în Paris, mâncați. E chiar așa. E chiar așa. Wow, incredibil, bă, incredibil. Am băieți, ultima hartă, Mirage. Hai spune și noi în titlu că e Mirage. Că e 1-1 scorul, ca să știe lumea că e 1-1. Că nu e spoiler așa mare la 1-1, adică... Am pus în titlu că e 1-1, să știe lumea că e 1-1. Batem hei pe Mirage. Bă, ultimul Mirage a fost foarte bun cu Monte. I-au bătut pe Tero pe Mirage, pe Monte pe picul lor, care picul Monte e solid. Pe Mirage sunt mai bine heroici, de obicei picul lor pe Mirage, dar uite, i-au bătut Liquid, de exemplu, i-au bătut pe Face destul de rău, i-au bătut pe Apex. Na, nu știu. Gamerlegion stă așa, dar uite, ultimele hărți le-au câștigat cu Nine și Monte, care n-au fost picurile lor hărțile astea, mi se pare. Sau cu Nine a fost best of 1, cu Nine a fost best of 1. Cu Navi au jucat binișor, cu OG au pierdut, pe Mauzi au bătut. Nu mai contează acum, că e o hartă, e vorba de cum intri în meci, e vorba de că au așa șuste pe Mirage. Știu să joace harta, dar sper să fie bine. O pus aia vreo Twitter de la Heroic? Nu, oricum aștept să-i bată pe asta, pe Mirage și după să iau direct. Nu, Bandits Guy from Arena, lor le convine mă harta asta. Lor le convine harta. Oricum, și ăștia au rezistat în meci la mare noroc ce runde au făcut Staven ăsta. Uite și tu runda ce face Staven, se bag aici la runda asta. Uite ce rundă face, se ascunde în smoke aici, n-am poftim. Îi tragem hero ăsta în pit și e Cadian ăsta. Da, uite ce se întâmplă, na. Uite ce a tras ce. Și aici runda asta la fel, se urcă în smoke, îi omoară pe ăștia. Jacob, can you give us a summary of how we're expecting things to go down, given the team's history on this map? Yeah, I think Heroic right now are looking very solid overall. Iar face M30, Doamne ajută, ești nebun. Bă, doar runda de pistole îmi doresc să câștige atât. Îți dai seama moral? Dacă i-au bătut fără pistoale și acum să fi luat pistoalele? Da. Ai văzut regalii la UG la IEM Dallas? Da, avem dreptul să ne uităm la IEM Dallas, că suntem parteneri, să ne uităm. IEM Dallas începe, deci, programul e așa, mâine e finala, luni avem live caritabil, după care pe seară calificările la IESF, marți iar calificări la IESF și după LAN-ul sâmbătă, duminică și după LAN direct de luni joacă, începe Dallas-ul, dar încă nu cred că s-a pus programul la IEM Dallas. Nu cred că s-a pus programul încă la IEM Dallas. Ba da, s-a pus. Uite, joacă cu Furia acum. Joacă cu Furia primul meci, fix în America acolo, să fie ceva brazilian. Dar Furia joacă slab rău de tot. Și e best of 1, eu zic că șanse mari. Și nici nu e târziu ca oră, uite. E bine rău, e la ora 7, adică nu e târziu. E bine, e bine. Deci o să joace pe 29 mai, luni. Ia să ne joacă cineva la clan acum. Au fost 12.000 de oameni când s-a calificat, când a bătut a doua hartă. E gol clanul? Cred. Eu nu știu ce să zic. Ce ai mă să joacă băieții, ești nebun la clan aici. Boys, nu uitați, luna asta aveți tombolă de 5 dacă vă jucați în clan. Și am și mărit premiile cu 100.000 de Facebook points.
Aveți să ne exclamări clan pe chat. Primele 3 locuri bani cash și în fiecare lună sunt premiile astea. Primele 3 locuri bani cash, până la locul 20 skincode-uri pe hellcase și până la locul 50 Facebook points. Practic, în loc să vă jucați stack-uri normale pe face, vă faceți stack direct în clan aici. Păcălim 1500 de like-uri, băi, zic că am putea să păcălim și 10.000 de like-uri după ce s-a jucat până acum, sincer. Eu zic că s-ar putea. Aveți și în descriere invitația oricum, dacă vreți să intrați în clan. Premiile astea cu până la locul 50 în fiecare lună, doar că luna asta acum aveți și o tombolă de 5 cutite dacă vă jucați un meci, indiferent dacă câștigați meciul sau pierdeți, aveți o tombolă din care puteți câștiga unul dintre cele 5 cutite pe lângă premiile alea lunare. Și o să urmeze și ceva tare cu clanul pe care cred că se va anunța mâine, cred. Ei și el, ei tot. Ei și el, te bați și în ladderele alea dacă te joci la premium sau la Master League, ei și el, ei tot. Efectiv, în loc să-ți faci stack normal pe Faceit aici normal cum îți faci party-ul ăsta, ți-l faci direct în clan. Și ei și el și na. X2, da, dăm refresh și dăm X2. Hai, băieți. It's absolutely crazy, and it throws such an X factor when you think of guys like Isaac stepping up with the spray transfers that he's had, the 1v2 to win the map. If he got Emo with the map, Pistoalele, băi, frate, băi, pistoalele, vă rog eu. Semifinal map. Well, we'll find out right now. It's going to be the full reset. If Gamerlegion can pick up the momentum from winning that Inferno map and bring down Heroic, because they're going to be strong on this one. They are an elite tier team, and it's taken everything that Gamerlegion got so far to bring it to this level. And I don't know, again, they don't have the experience. You said it. They are playing like they are experienced at this level, but spamul, boys, spamul. The cracks start to show where they start to make a couple of mistakes, and maybe that'll be the end of it. Yeah, but I think we're at the point now where you got to give credit over to Gamerlegion, right? We've been looking for those cracks through the first 2 maps, and we didn't see them. They've answered the bell each and every time. Made Ancient a very competitive affair. 29 rounds of play, 13-16 loss. Obviously, all 30 rounds on Inferno. They withstood the best that Heroic had on those 2 maps. So I'm gonna give them the credit of the doubt. I'm gonna come in and see how they play on this map and what they're able to respond with, because they've delivered each and every time there've been questions about it. Yeah, it's been really beautiful and really shocking as well. It's been such a run for them. And now, I mean, they do deserve the benefit of the doubt. You're right, they do deserve that at the moment. We are going to be ready to head into its 3rd map coming up here at the first semi-final. Paris, are you ready? Beautiful, then let's get this game back underway. 3rd and final map of the semi-final is coming up right now. Hai mă cu pistoalele, vă rog eu din suflet. Hai cu pistoalele. Contact, băi. Mamă, sunt 2. Standardul la contact, băi. Să mă flește acolo la pe care îl dă bătână că nu știe ce rândă de pistoale să dea. Da, mă, că eram și noi la major. Fără mișto. Mamă, la capul ăsta bine. He's there to help him out, but already Bravo. pushed down. Emma can almost make the full 180 spin to get that kill, but not quite. And Yabi, he's deleting them click by click. They're just Mamă, Cadian, bă. Bravo. Sue and Acor trying to find their way back, but they're running out of space. There's nowhere left to live on this bomb site. Cadian just running them down. 3 kills on him, and now he's hyping up the crowd again. Deci așa. Antagonizing them, Jason. That's an attitude. This is a round from Cadian that just shows he is here to win this map. That is bonkers. Look how clean he is through the entire situation. Looking for the haters after the facts. 1-0. 5 for 5 on pistol rounds in this series. Incredibil. Ce soartă, bă, 5 runde din 5 de pistoale. Mai mă cu iau pe a doua, mai aia cea mai importantă, o iau. Nu există așa ceva, n-ai cum să pierzi 6 din 6 pistoale. O iau pe aia cea mai importantă. Hai că n-am văzut, nu există peste 3 în lumea asta să nu iau o rundă de pistoale. O iau pe aia a doua, cea mai importantă. Vă zic eu cum e meciul ăsta, 9-6, heroic counter. Iau mihăiță pistole și pe care pleacă bariera pe counter. Se face istorie, ascultați-mă. Uitați-vă pe Cadian ăsta unde e. Greatness of defeat here tonight for him. Oh, jiggling that one away. He's got some backup. They can't really run him down. So he'll be just fine. HE to soften it up, and now the rest of the cavalry has arrived. Isaac is on his own. So this will be a very easy round. Nothing too special going on here. Sartă. 24 și cu 14. The early stages of this opening half are going to be Heroic trying to kind of introduce a mental game into it, right? With these kinds of aggressive pushes. They did it against FaZe as well. Just put Gamerlegion on notice that every inch of this map is going to be contested, that every step they take is going to be met with the Heroic defender. Harass and disrupt everything. First gun round coming in for Gamerlegion. If they can pull up that plan, that would be amazing, because
Sui is really proving to us in this major that he is an excellent caller, right? So if you give him the space instead, the space that FaZe never had on this map, he'll probably come up with something. He has so far. First buy round coming up now for Gamerlegion. Chaos hanging around over at the Palace on the A side of the map, and the rest of the team split for middle. Could be a slow mid take coming in from Gamerlegion once another 10-20 seconds have gone by. Yeah, Isaac is going to come back Au consumat câteva utilități, oricum mai am un molotov, mai am două smoke-uri, e bine. E bine, pare că merg A, e tank dacă merg A. Mid is just meant to keep defenders in that position for the moment. Isaac has transitioned over towards A ramp, and Suhei alone to get top mid control. So the aggression won't be coming towards this part of the map, but two heroic defenders are occupied. Pare default să facă contact aici. Oh, l-au văzut pe ăsta la triplu oare? Ba da. Bravo, Mihai. Bravo, Mihai, mă, ești la tine acasă, mă, Mihai, mă, ești la tine acasă, mă, câte meciuri ai pe Mirai, să moară 7000. Bravo, Mihai, ești la tine acasă și ăsta. Bravo, acolo cum e bine rău, ești la tine acasă, Mihai, ți-ai spartă. Câte face-uri ai, băiatule, pe Miraj? Știi cum e? Man, what a setup in this round for Gamerlegion. Mă, că e bine, mă, e bine prima rundă. That extra second it took to rotate, they just Mihai, barely missed the pentru timing. ieși că Hagi 2. Nothing for Heroic to fight with at that A bomb site once he goes down. Perfectly set up and perfectly according to plan for Gamerlegion's first round. And this is the next problem. We felt it and heard it on Inferno. When Gamerlegion gets going, this crowd joins them. E centru vechi aici. They are decisively on their side. Heroic once against the villains, which they're used to being, I suppose. Bravo, bun. Contează, o armă scoasă, o armură. SMG-urile spune pe arta asta. Are 2293 de meciuri pe Faceit, Mihai, pe Miraj. Na, mă, ce mare secret de harta asta. Un mob doar pe Miraj. 2293. Da, dar are 2293 de hărți pe Miraj și pe Faceit, Mihai. Și în plus că au fost meciuri oficiale care nu s-au jucat, care n-au apar pe HLTV. Bravo, Milița aia, zic, e pe băieți. That's the entire A defense sort of caught rotating back just as Gamerlegion were ce bun era neidos aici. Îl îndrepta pe Iabi să mor. Bun. Nimeriți, băieți. Huddles up behind the boxes in top middle. Three defenders here in a triangle defense. Down connector, Yabi window, and Tess's ladder room. This could be a knockout. If Tessa dies, then there's no AP defense anymore. Bun, mamă. Bravo, e beu liber. Bun, aia zic tată 2-2-ul. Și-a plecat save-ul. Și și Mihai aici, dar să vedem dacă îl prinde pe ăsta. Cum să nu prindă, mă, că n-are secrete harta asta. Oricum e safe, că plantează ăștia și nu mai... Save 2-2 e bine. De să-și creeze economie, să joace bine pe Tero, că e bună pe counter, o să ia multe runde, că s-au jucat bine pe counter cu toți. E bun. Mă, că nu contează, băi, semifinală de major, nu contează nici acolo cu mondial, că joacă de la egal cei. He doesn't have any backup there. It's not like his teammates that are near connector can help out. That's smoked off, right? So even if he got the first kill, even if he's traded, they still lose the round. He has to get the kill, escape, and then they have to go for a 4-on-5 retake. There's so much about that round that I'm wondering about for Heroic. Așa, Levi, urlă la ei, așa, Levi, bravo, așa. Negate the setup, negate his teammates as well. A nice clean win. So 3 rifles survive. Mihai, mă, mâncați și gura ta. Aruncă-i și pe ăștia să joci în finală, să arătăm acolo că s-a crezut dintotdeauna. Am auzit, vecine. Quick tie up this time. Haide. We've seen both teams go on runs and almost fall flat even when they've been rolling with the rounds. Gamerlegion, they've built so much. Mamă, și suge aici, crouch. Ai tratat, ai murit, mă, ce ai? Ai arătat, ai murit. Stavăn aici, nice try. Nice try, Stavănică. 2 arme salvate, 3 de fapt.
2 securi. saved on Heroic, and that's what they can bring to bear on this round. Vorba aia rotund gloțu, mor. Gonna go for the boost. Thought for a minute that was gonna be the case. Instead, a push all the way to top mid. But Gamerlegion see it coming. Mamă, ce a zis Ruda Iabi acolo. The question is, do they want to attack and wrap around it, or do they want to just kind of wait and go elsewhere on the Da, la românești. They want to go into the Ce, că e radiografie sau ce? Nu, ceva cu câinii. Ha, băieți, hai că se poate. Haide, mă, băieți, haide. Hai că se poate. Yeah, with no backup from the window any longer, very, very hard to come out on top of this one. Immer and Isaac are walking up behind him. Bun, bravo Sofie. Atenție. Moare oricum. Bravo, 3 la 3, bine. 3 la 3, bine. Au murit armele, bine. Mai e o armă și noi de 2 securi, bine. Cap sau flick în dâmbovița, bombă. Fac bombă în dâmbovița dacă e Mihai Major. This is still well within the grasp and the opportunity of Heroic. Isaac finds this kill. Bun, rău de tot. Bravo. Hai, loviți-l un pic pe băiatul ăsta, pe canadianul ăsta. Is with him still. He knows that Kios is on the A ramp, but even if he finds him, bravo Kios, bună driver aia zic, bravo 3-2. Haide mă băieți, incredibil. Bravo, haide. Scuze, m-a spart-o, dar IME pentru noi ești ca saltul lui Bahoi. But because they saved some of the rifles, right, they can still, I mean, not in the last round, but previously. Deci trebuie să dau oricum giveaway un cuțit ca câștiga Mihai o hartă, nu? Chiar trebuie să dau 2 cuțite dacă bate 2. Ah, bine. And Heroic barely scraping through on this buy. No kit. Deci orice ar fi un cuțit giveaway după meciul ăsta pleacă direct, boys, să știți. Eu luat pe punct, că știu că n-a AVP. Acolo la bătrân, rău de tot, de se dădea cu 4 ani. Hai să ieșim pe mid fără nimic că n-a AVP. Olele! Ai. Asta e bine că-s 2 low, sunt 2 low. E bine. Și acolo ăsta îi ține bine panta acolo, poate să facă peste. Caut și bine ține acolo. Știu cum reacționează, uite, bravo acolo, bravo. L-arunci în aer. Bravo, urmă. Not with his trusty AWP, but with the AK instead, and he's nu mor cai când vor câinii. Nu știu dacă așa era vorba, te pup americane, te pup. Hai băieți. Mamă, e tank rău runda asta, tank rău de tot. Cadian's going to be forced into making a play. This is a strong play depending on the timing and how far he goes forward. Yabi's shifted over towards B. Doar să scape Cadian ăsta acum, dacă scapă Cadian aici e tank. Nu, i-a scăpat, gata. Ea 2 sunt B, e bine rău de tot. The timing for Cadian is interesting, but the problem is still he's alone, right? So how much could you even do? Even if you find the one kill here, vine înapoi aici, mă. and Yabi are miles away. Uite-te acoare. Uite-te acoare, că zic ăia. Bravo, publicule, bravo, publicule! Oamenii mei din public, Golden Hornets mi-au tricou cu voi după pentru runda asta. Caught out just a tiny bit, and then Tessus and Yabi, they're way on the other side. Bombs can be planted, and Gamerlegion will no problem winning the round, so 4-2 in their favor. Bravo, cel mai tare public, chiar, oficial cel mai tare public. Pari, jote, bravo, băieții mei, corretele aurii. Mamă, ce bine au vorbit acum publicul ăsta. Asta vreau de la public? Dați seama aici, nu, cu Mihaliști nimeni pe Heroic ăștia, o să-i ajute publicul în partea asta mondial. Mamă, ce site bun până acum, oricum n-ai rău de tot. Bun, economie, confidence, tot, entry-uri, tot ce trebuie, ești nebun, tot ce trebuie. Oricum acum, vreți să vă mint, îi ținea acolo ăsta, știau exact cum o să reacționeze, ești nebun, le-a făcut un stur temele, știi cum? Ca atunci când se făceau părinții desenele la școală, așa le-a dat un stur foile alea, mâncați. Hai doar citiți aici, faceți ce scrie aici, câștigați. That was all a recovery mission, right, from Cadian. There's no guarantee that Flake would have even worked. All the early engagements go in the way of Gamerlegion. They're neutralizing aggression, neutralizing any plays in the mid-round. Everything's going well. 4-2 and a timeout call from Heroic. Săruna pentru masă cum ar veni. Because they're buried in somewhat of a hole at the moment, stuck in a rut. Băi, te duca, frate, am mulțumit, bravo. Whatever you want to call it, after the pistol round, they've got nothing. And you mentioned one of the problems already, right? The aggression that's been happening on the CT side has backfired on them quite a bit. And Gamerlegion really seem to be playing a game right now where they're slowing it down. They're saying, well, we're expecting you to push top. Incredibil, bă. We were looking for you. Te pic că corect la Challenger 3 am avut, mi se pare, 3. And as long as that's the case, am avut 3-0 Gamerlegion și au avut 3-1. spend the first 30, 50, 40 seconds of a round
waiting around, waiting for Heroic to show up. Yeah, Heroic really need to get Cadian's AWP in play. If they're going to be this slow, if they're going to get some opportunities in the mid-round with that AWP, let that be your contact for Heroic. The aggression with the M4s isn't working. Te pup, mare, te pup. Este frumos, băieți. Hai să faci cine 10.000 de like-uri, băieți, pentru... Sunt băieții la 12 runde de finală. Sunt la 12 runde de finală, băieții. Hai. Hai că se poate. Hai că se poate. Mă, topeală totală! Haide, mă, băieți, i-a stopit! Ce pantofi trebușucu! Mamă, ce tras, mă, cați-și curata! Ce se întâmplă, Heroic? Nu prea găsiți gloanțele, a? Ați ratat, ați murit, băieți! And you got a recipe for a 5th round for Gamerlegion. Hai, băieți. Now, it's probably a little bit early on to start to talk about, but you know, we've been talking about Gamerlegion and the stress on them and the newness of being on the stage and all the rest of it, right? But for Heroic, there is also another level of pressure, right? They are the ones that are sort of destined or meant to be in the grand finals, and now that is being Mamă, nici fragul ăsta nu reușești, canadiane, ce să mai faci? They are saying that's not going to be easy. We're not just going to back on Pune geaca aia pe tine, mâncați și că te alargă băieții pe artă. Which for Heroic would be beyond devastating. Oh, this would be a crushing loss to take. Oh, this would be the most painful and wow, the history of Heroic. No doubt. What an obstacle Gamerlegion is turning out to be. Hai că n-aud de nimic asta, oricum n-am înțeles nimic. A murit. Gata, bravo băieți, bravo băieți. Excelent. A bubuit bomba, a început bunicul să facă ca la balamoc. Nicio șansă ești de blum să mai audă ceva. Mamă, știți cum e focul acum pe ăștia pe... Știți cum e focul pe Heroic acum? Poilo, pierzi finala de Major, ești partea decisivă cu Gamerlegion. Mamă, știți cum e focul pe Heroic acum? Poilo, așa le face Buzz, așa le face Buzz acum. Nu face mie Discord acum partajare. Exact la fel le face. Hai că îți dau partajare. Hai că nu se bate nimeni acum. And we'll see if Heroic will double and triple down on the aggression if they want to keep on the fight. Merge? Or if they will finally slow it down a little bit more. They do have that AWP on the Cadian and you were asking for that. Is that going to make the difference? We'll find out. Imma, he's snuck right underneath. Ce se întâmplă? Mă, v-am zis că nu mai are secrete! Asta pentru Mihai! V-am zis că nu mai are secrete! Cadian will get one in return, but that also means it's still a 3 versus 4 and plenty of time for Gamerlegion. And I think Gamerlegion is still going to come at this B bomb site. They're going to be undeterred due to the AWP. Man, Imma, this is an unreal performance in this tournament, in these semifinals. Cracking open mid single-handedly. And it's all going to be in the hands of Cadian and his AWP. A quick reload, a deep breath before the action begins. Yeah, flash on over, he needs to hit every single shot, missing the first one already. The flick on the second not connecting, and now they're getting up close and personal. Ai ratat, ai murit, Cadian, nu știu dacă înțelegi, ai ratat, ai murit, Cadian. Ai ratat, ai murit, Cadian, 6-2! Doamne, setul 2 începe. Wow. Amă, băieți, 9 runde, băi, 9 runde, 9 runde și suntem în finală, băieți, 9 runde, 9 runde. Ai, mă, băieți, mă pup, Patrick Sheriff, Florin, mă pup, băieți, ești prost de donații, mă pup. We came in talking about the phase treatment. Au început iar brazilienii cu aia, cu aia lor. Heroic could just and completely crush Gamerlegion. I'm sure that's incredibil, bă. in the back of their minds. And it's been anything but that. Every single map has been difficult. Bă, nu mai spre răutăți, bă, nu mai spre răutăți. But that's the whole point too. Remember, one of the deepest teams we have in terms of Mamă, let's go. Ia vedeți aici. Ce-ai făcut, Staven? Oi. Ai ratat, mamă, dar Suhilul TSS ăsta, laser, i-a tras laser. Laser megazon. Hai, băieți, 9 runde suntem în finală, 9 runde. Legion. Ia vezi, băi, aici ești nebun, n-are Cadian AVP. Nice try oricum. Mamă, ai ratat, ai murit. He's so swift to respond. They're going to resmoke that window just maybe a little bit of second. Ce norocos. So much out of that.
Ce norocos pe timingul ăla, dacă dădea smoke o secundă mai repede, a tras ăla din short și a făcut delay. It's a labored spray on the first player. It's a great transfer, but nothing's coming easy for Heroic at the moment. They're fighting just to stay in this game. Sue on a ramp with the bomb. Shush could be caught out in the open. When's the swing coming? He just crosses out of vision. But now nobody defending the bomb site. Bă, dacă reușești să facă un entry, dacă reușești să facă un entry, vezi că se poate, ești nebun cu acolo ăsta. Tot ce este, dacă moară Sihiu, nu e tank, ești nebun. A văzut, nu? Da. Face bait. Sue is getting close, trying to crouch on in. He wanted that first headshot. Yeah, Stown's got a quick flank as well. Tess is over in CT spawn. They should be able to harass and delay, but Suhe's going to get tricky. Flashbang comes in, doesn't find the fight he wanted. Yeah, that one flashbang, that was their opening. They needed that kill. Time is running low now. This should be an impossible round. 2 versus 4. Bravo, și ăsta în spate, știi și pe ăsta în spate. Everything comes to a standstill as he tries to get that first one. 18 seconds, he's still locked in, and Tessus will find him. Bun, mamă, vezi că e unul de la ei. Bine, Sihiu are 13.000 bani. Heroic back with a și că sunt la frizer, nu mă mai tunde, se uită cu mine arab, de fapt acum e român. Mă, hai mă băieți, mă. Blow everything up. You're not going to feel super confident behind it. Yeah, you made it work. Da, aici s-a decis runda asta. Something more right now. Heroic, the energy has left this team. Both those opening fights are really struggle bosses for Tessus and Stown. Da. First time out for Gamerlegion. Might be a good chance for Heroic to have a conversation as well. They've got the ult back in the hands of Cadian. Not a lot of money behind this, but at least they've got their first step in this final map. Incredibil. Și până la 4 meciuri, parcă a trecut timp așa, ești bun, așa e. Deci că mă uit la tenis, la alea, la Cilici cu Isler, seveau și nu greșea niciun. Overwhelmed inside the arena. Hai mă băiți. Lead is cut to 3. Sau cu mâinile un pic rece așa, am emoții. We need a streak from Sau cu mâinile un pic rece așa, am emoții. Hai băiți. Banii oricum, banii nu sunt o problemă în punctul ăsta, uite. Economia e strong rău de tot. Moving out in the middle, but the smokes are just going to be everywhere. Plecaram bustul. Very aggressive setup in the middle, which so far hasn't really netted them too much of anything. Oi, nice try acolo. Bun plan. Bun plan aici, bun plan aici. Cum era să reușească acolo și entry-ul? Băgau la balamuc. Down and Cadian are maneuvering the jungle. They're going to make it a 3-man setup at the B-bomb site. Wow. Da, dar nu se joacă pe oricum rând asta. Sau? Pare spray, dar... E bine ca să te bataieze pe with this deep angle with the AWP, Tessus and Yabi can rotate off if they don't feel the pressure. And in fact, Yabi's already shifted over towards window room. Tessus is going to join up with Cadian all the responsibility. And with no information towards Catwalk, it's a lot of responsibility. I don't like the fact that nobody's holding Catwalk. The 4 other members, alright, Tessus is coming back now. That makes me a little bit less nervous. Nu prea mai au utilități aici, mai are doar să și un smoke, dar nu cred că îl dăm con. Mamă, iar ghost-ul ăsta? Iar ghost-ul ăsta, mă, nebun. Mamă, split-ul ăla aici, de bun, de-l făcea one-tap acum. Bravo, Mihai, încă unul. Bravo, Mihai! Flash. Everything is working for him right now. Shush and Tessus there at CT spawn. Stai că l-omor ăsta. Stai, nu muri. Bravo, bravo, excelentă runda asta. Ce faceți, băieți, v-ați pierdut pe hartă? Mamă, Brazilia a venit. Opa, l-a văzut Mihai și Brazilia. The late round calling on this one is bravo, Mihai, 4 bărbați iar! V-ați pierdut pe hartă, băi, ce s-a întâmplat aici? A fost un fake aici de split cu bomba în short. Mamă, ce col, 200 IQ, ești nebun! A rămas aici că ăla în casă, a sărit să-l omoare pe Cadian și a venit bomba, băi. Ala, amențele acolo ăsta să moară Jean, nu există așa ceva. Acum de la... N-are cum, era departe, n-avea cum să-l audă. Nu l-auzi de acolo pe ăla dacă pică la mașină. Ce s-a întâmplat, băieți? Ascultați-mă că iau runda de pistoale pe cantere, ești nebun, vă zic eu. Ascultați-mă, ești nebun, ascultați-mă că iau runda de pistoale acum. IME pentru noi ești ca tancul de război. Yeah, but that is being thrown into question right now. Gamerlegion are making an impressive case for themselves. Imma, 13-5 on him. He has
absolutely become the superstar Mamă, that ce he was meant dedicație to se be dau here aici. Boys, nu tonight. uitați că luni și marți sunt calificări la IESF. Pe lângă asta, luni înainte de calificări facem și live caritabil. O să fie nebunie, bine? Facem live pentru tatălui Andreea. Să fac foarte multe live-uri caritabile. Poate a fost un purpose. N-are nimic. Vezi că e doar un AVP acum, e bine rău. And again, this mid control for Gamerlegion, every single time they've wanted it, they've been able to show up and take it. Au greșit niciodată, ai zis, Smoke-ul? Mai fac, nu, acum la ce a făcut acolo n-au greșit intenția, nu. Gamerlegion have been able to catch every time. They've expected the aggression. And you can see Sue is well aware. Well aware. Well, and also just pause on the map and just saying, let's watch everything. Let's be so careful. They've got to realize the desperation for Heroic is mounting. Atenție. Zayco gonna go flank him. Oh, nu pot să cred așa Did they hear a ceva. footstep? I don't think they did. I think he's just. They're just being ultra cautious. Nu cred, nu că-l I'll tell you verifică what, acolo aici. if Tessus gets flanked from stairs by Acor, he's going to be furious. Tipați, băieți, din public. Din public. Unlucky. 50 seconds Ei, bine, pierdut mult map control și e fix polar aici. This defense should be able to stand tall. Cadian must deliver with the op, but they know nobody's coming to the B bomb site. Perhaps worried about Catwalk. Trebuie să vină flash de bază să moară asta. Flash de bază. Cadian reacts quick. He almost got caught. There was no grenades thrown. Good follow-up shot. Cadian. Double kill in the round, and that should be enough. Sue shot in the back of the head. Shush hiding on that ramp. They were not ready for it. Man, that is late. It's really, really late to start to build something here for Heroic, but it's not too late. Mamă, uite ce atras, Lucheu. Tu pe runda aici, se termina runda aici. Dacă murea Cadian, se termina runda aici. But any kind of a recovery, we know Heroic's offense can just destroy and decimate the defense of Gamerlegion, so give yourself some room to work with. Second timeout for Gamerlegion. A chance for us just to look at the disparity between these two teams in the major. Back at Rio, Heroic obviously getting to the finals all the way, losing. That's what they're here for, redemption from that loss. To take that final Dacă tot donați, nu mai donați cu înjurături și astea, vă rog eu. N-au și are rost. Dacă vreți să jurați, să jurați la voi acolo, bro. Ce sens are? Hai să poate un înjurăm pe ăștia, asta e important. Azi știți că se pregătesc suferințe perfecte pentru Twitter, doar să câștige harta asta. All the way into the semi. 7 rounds on their side here. Hai, voi. 9 runde. Heroic with some rifles. This is finally a slightly different look. They got some of the battle back with 3 8Ks that they stolen on the CT side. If they can finish this 8-7, then I'm sure that's going to reignite some of their hopes and dreams here on the Heroic side. Gamerlegion have been able to neutralize these setups this entire half. They've had no issue with the aggression. They've had no issue with the advanced positioning. Ce site bun până acum de la CV. Mamă, tu mi-a dat donații să salute tovarășii de la grătar. Bă, dar sunteți unii lângă alții, bă. Vă pun mă de ori de vă uitați. A, voi să mai faceți și un mic efort, faceți 10.000 de like-uri, dacă doriți. Deci după meci, dacă bate Mihai, dau 2 cuțite giveaway. Dacă pierde harta asta, doar un cuțit, bine? I think the crowd making everyone nervous. Everyone's turning around looking for that flank through T-spawn. Bun exec, ăsta e doar ăsta aici. Bun rău de tot exec. Here are the flashbangs, and here are the smokes to follow it up. Sure, she's set up for it. He knows that they're going to be coming. Stown and Tessus are in the middle to try and help him out, but he's missing all the shots to the smoke. With down to 30 seconds, they're going to be running straight on there with the bomb. It's going to be clean for Gamerlegion. They get the bomb plant down. Cadian and CT spawn. He's good for the first one. And this has to be a retake. Heroic have to make this work. Bravo, Mihai, bravo, bă, late round-ul. Just as Imma shows up, deletes one, rushing for the smoke, and he is surely dead. That is way too much. 4 versus 3 now. And Heroic, this retake is looking real hot at the moment. Chaos and Acor holding on to the round, but only barely. There should be no way. Heroic, they are hungry to get themselves back and fired up into the game. The Molotov burning out Chaos, and now it's all on Acor. 1 versus 4. He gets the first one there, but the bomb is being defused down in front. Oh my god, those are some sickening shots. Mamă, ce ghinion, niște bun. Heroic
back Uite, with dacă another ținea one, Cheo 2 in a smoke row. acum. Faith in the retake from Heroic and all the utility they had to bring to bear from that aggressive mid setup. They didn't have to use nades throughout the entire round, so Molotov, nade combination into the bomb site, smokes down and choke points, beautifully set up. Uite mă, Molotovul ăsta. Nowhere for Kios to Extins aici, move. extins. Fifth round for Heroic, and they've still got money. The defense is starting to build. 3 of the last 4, 2 in a row. Oh, right, there we go. Yabby, he couldn't really escape, or even Bravo, could, he Cor. didn't want to. Hoping to catch Acor in the corner. Tess is right here. Out Bravo, in the open, Kios. even half angle. Bravo, șoferul României! Bravo, Șoferul României! Mă, mai faci și strafe-ul ăsta, Kios, mâncați aici cura ta, ai făcut un strafe aici după ce omor 3. At least 2. one of them is. Sure, she might be hiding over at the A bomb site. Yeah, he needs to make a decision. He's got to know they're coming for him. Mamă, unde s-ar trebui să bagi acum? Sticking around behind the smoke for the moment. Peste ăsta, nu But the aici. middle of the map is completely compromised. Oh, so is Katie, and Isaac knows everything. Nu mai contează că a prins Isaac aici timing-ul ăla bun. Using the sound, he heard him jumping around, he knew everything. Using it to find Shush, they don't care. Using the time as well. Cadian knows he's been spotted over towards Catwalk. He can't sit there the entire round with over a minute on the clock. He's got to make a play, and Isaac's there to punish. Another beautifully constructed round from Gamerlegion. Oh, unlucky. Nice try, n-are nimic. Mă, vezi că avea 14 Mihai înainte să moară. Bine rău de tot, ești bun. N-are mă secrete harta asta pentru Mihai, ce aveți, ești bun. Ia, bam, 8-5, bun, rău de tot, bun. Hai cu 9, hai cu 9 runde, hai cu 9. 9 runde și pistoalele, ești bun, 9 runde și pistoalele. Aia ești bun, finala e aproape. Finala e aproape, let's go. That gave Chaos the advantage in this fight right here. Tez's did not seem prepared for it. Ce le tragi, mă, băiatule, Just a așa, mă, beautiful pe headache la on the stop as well. All this mid presence from Heroic is going to waste since they can't stop anything. How many times have we seen 2 players, 3 players in middle, window, ladder room, catwalk, connector? None of it's been able to work. Even pushed up, not working. Full exec din prima. They do look like the more nervous team right now, which is not how it's meant to be playing out, right? One of the advantages of having already been in the major grand finals is that you're not supposed to be showing those nerves. But Heroic definitely are. Double AWP, double MP9, and this is going to be a change of pace now coming in from Gamerlegion. They want to crack right through the smoke. Ăla flash, mă, siuși, mă! He's good for the opening once again. Tess is trying to be the hero jumping into that Bravo, sandwich 4 la 2, excelent, bă, Kios, bă, bravo, bă, bravo. Hai că e safe ăsta, fugi direct Cadian. Sau e să încearcă la scorul ăsta? And he's done it once again. Hai, mă! Katie and Yabby Nu știu ce să zic, mi-e frică să zic orice, că vreau să am more gură de than a babă. miracle to get back into this one. Mamă! Fugi acum, bravo, bă, Mihaiță, bă! Bravo, mă, excelent, excelent! Hai că e forță pe ultima rundă cu AVP salvat. Mamă, cum ar fi mă 10-5 versus Heroic, bă! Bă! Heroic au putut la 4 runde pe face pe harta asta, eu spart cu bătaia, uite ce se joacă aici. Tier 1 CS, ești de bun. Deci ăsta n-am oricum. Nu cred că ați înțeles. Ăla care a dat smoke-ul de bancă, în momentul în care a picat în rampă, a dat un flash cu podeaua, care a explodat în aer în smoke și ăla a vărut flash. Nu știu dacă ați văzut. Nu știu dacă ați văzut detaliul ăsta aici de bun. Asta a schimbat acolo. Deci ăla, știi ce zic, da? Deci ăla de pe balustrada de acolo, în momentul în care a picat, cum te dai jos pe balustrada să intri, na? S-a dat cu flash în pământ, așa jos. Și a sărit flash-ul ăla, a făcut bounce din pământ, a explodat undeva sus, a luat ăsta flash și după mai venit un flash deasupra și sal. Bomb is going to be going up, and Kios is the only one within range that he could maybe try and hunt him down. He's certainly given it a shot, but Canadian will bring him down. So the orb is going to be saved only barely. 9 to 5. Round number 15 is coming up. And Heroic, I guarantee they can feel the pressure now. Maybe early on, you have a story in the back of your mind. You think, okay, we can make it back. We've been in it before. You give the wall speech. You try and make sure that everyone still believes. Hai, mă, băieți, bă, cap. They were destined to go to grand finals. Haide mă băieți, haide mă băieți. Cel mai mare upset din istoria unui major, haide mă. Haide mă. He's almost catching up with Immer at the moment, but it's not enough. După băieți, mulțumesc frumos pentru donații, chiar dacă mare parte de donați la troll. Să apareți pe ecran. Have really let down Heroic's defense here today. You can recover from 5. 6 would obviously be much better. And this slow opening from Gamerlegion has been so effective throughout the half. They've never had to change it up. No, they've changed it up at their own will whenever they felt like, okay, we can throw in a fast round and then it'll catch them off guard. And that's been working too. Sue has shown everyone what he can be. Sure shot close here with the
Bravo, Mihai. An instant return. Imma hasn't really given up an opportunity to get a kill yet in this map. Canadian, yeah, they're going to be slowing them down on that one, but there's still 50 seconds left. Good nade. Yeah, 50 seconds, but that might actually dissuade Gamerlegion from attacking into the A bomb site. They're going to reset on the map, and now we get a little bit of mid-round aggression from Heroic. They've controlled mid for the most of this, and actually they're giving it up entirely. They're coming over to the A bomb site. 42 seconds. Tessus is the one in trouble. When will Heroic realize this? When do they shift another player to B? How long until they realize that A has not under attack? Rămâi aici, Jabic, să spun ceva, te rog eu. But Tessus is still alone. Să plece podcastul cu Mihai după Major, facem podcast, Bravo, Sehi. And now Yabi up close, 15 seconds here. Sue not ready. Bravo, Acor. Acor will take one more kill. It's still 2 versus 2, 8 seconds on the clock. And Cadian pushing through before anyone else shows up. Bravo, Mihai, ce unție aici. I-a văzut seava, i-a văzut seava. Bravo, Mihai! Bravo, Mihai! Merge aici, fără pistoale, iar! Haide! Bă, doar runda asta de pistoale, n-ați dat nicio rundă de pistoale și sunteți aici la 6 runde de marea finală, n-ați dat o rundă de pistoale. Bă, vine să mă ciupesc, că nu-mi dau seama dacă trăim, dacă e Matrix aici, ce se întâmplă? Deci, uite mă, Andule, fii atent. E pauză, da, fii atent. Deci la 8-5, nu? Parcă. Da, la 8-5 a fost execul ăla. 8-5, înainte să intre ăștia. Aici deja era preluare, aici deja salvau, mamă, așa repede au tot. Deci fii atent. Uite. Deci cum e ăsta aici? Vezi, uite flash-ul ăsta, îl vezi pe flash-ul ăsta de la Suhi? Gata, mă, gata. Pe înțeleg ce balustradă ziceai, gata. E urcat aici pe asta, uite, vezi, și cum a Suhi dă flash cu pământul. Uite, ia uite flash-ul ăsta, explodează în aer în smoke, s-a dus. Da, am înțeles. Wow. E sal, e sal aici. E sal aici. Da, ce vrei, aici s-a dat outplay aici, na. Stai seama cum se simte aia când dau exec așa? Dai și X2. Doamne, pist. Bă, nu mai face niciun spam, vă rog eu atunci, că n-a mers deloc. Deci nu trebuie să mai pună nimeni niciun spam în Gamerlegion, că n-a mers deloc când azi. Nu, doar ne rugăm atasea pistoalele acum. Doar puncte, doar puncte. Am dat X, am dat. Fără image și fără spam, doar cu puncte. All eyes on the woo. Schimbăm plan. Mă duc la voie, că nu mai pot. CSGO's most precise weapon and his protege share a profound gift, combined into a daunting blend for any opposition. G2 are to be feared. Every combination of 5 souls has a different feel. Personality visible in their unified decision-making, an unflinching trust in their leader, backed by prodigious aim. Heroic indeed. Some players believe in luck. Simple, he believes in himself and his squad. Na'Vi tend to rise to the occasion, and there is no greater occasion than this. Niște pistoale ca să câștige și ei prima rând. Nu știu dacă există emoticon pentru pistoale. House players who share that same compulsion to compete. Yeah. As one team overcomes adversity, știu că era un emoticon, dar nu-l găsesc. The understanding shared by these competitors is that euphoria and despair are a package deal. Alea. Sunt bune alea. Sunt bune alea. Așa, alea. Counter-Strike fans gather to witness. Fapt, chiar așa sunt. Will lift global offensives. Ce se întâmplă, mă, ce spamează aici lumea aici? A, pistoale. Doamne ajută, bă, pistoale, bă. Doamne ajută cu pistoalele, voi. Doamne ajută cu pistoalele. It is less about the destination, but the journey. Pistoalele, voi. Băi, frate, cred că urechile mele, dacă pun cartofi pe ele, se prăjesc sau fac ochiuri pe urechile mele. Băi, mi-au... Nu realizez ce mi se întâmplă. A, bă, runda de pistoale, bă. The final half is upon us. Dă-ne, Doamne, gloanțe mai bune la pistoale. Dă-ne, Doamne, nu de-alea de la chinezi. Au avut mare peci de la de pe AliExpress, mă jur. Gamerlegion have shocked and surprised everyone here. Hai să fie pistoale cu gloanțe, fără de-alea cu capse aici de bun. Nu vine de cu apă de spamați, să fie chiar cu gloanțe. 5 armuri, mă, 5 armuri. Să plece. 5 armuri, ești de bun. 5 armuri. Here we go, pistol on his line.
Final half of play for one of these teams. Am dat seama, e pe gard de acord sau? Nu, e în under. Isaac. Mamă, e greu aici. E greu. E greu. E greu aici, e greu. Ima in support has been absolutely incredible. He'll be tested here early. He will be everything Da, Mihai. Da, Mihai, da, băi, pistol! Da, Mihai, pistoale! Zic, stai că e 1-3 s-au mai aruncat unde chill. Nu se aruncă, asta este cu Sambata, haide! Pistoale, vedeți ce-a pistoale, mă, cea pe aia pe care trebuie, bă, aia care trebuie. Aia care trebuie, n-avem nevoie de altă rundă decât asta, ultima, atâta. Man, he passes this test with flying colors. Look at this. Bravo, bă, Mihai, bă, ia un pic pe piept, că e greu, ești de bun. Bine că au avut și ăștia acolo. Nu, am uitat ce l-a tras. He has put himself and his team on the Counter-Strike map. Bravo, bă, Mihaiță, bă, ești un mic, dar pentru noi ești mare, bă. Hai, mă, Mihai, bă, că se poate. Yeah, brings Heroic to Tech9's. Desperate to fight back, desperate for a miracle. Something to pump them up, something that they can rally behind. I'm sure Cadian is already giving them the wall speech, but so far that has not been enough. Dar e bine că se merge aici, dacă nu-i dau flash bun. He's got the MP9, he's got the smoke up. You don't have to die for this one, Isaac. You can. A făcut fake drop, da, fake drop. You've got Ima out on the catwalk. Fake drop aici să-i păcălească un pic. Heroic can't go anywhere. They have to execute this. All 5 players in halls. They've got nobody in mid, no one towards A, and the fact that they've waited for this smoke. Ah, ba nu, I think means Gamerlegion might realize what's coming. Ima's going to be fast to rotate off catwalk, and he's got an M4 at range. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic de această poziție a lui Isaac. Depinde de ce face Isaac aici. Opa, i-a văzut. Bravo, Mihai. Bravo, Mihai, topește din short. Bravo, bă, Isaac. Bravo, Isaac, excelent, topește. Bravo, bă. 10 viață oricum. Eu omoară și pe amândoi pe ăștia. Eu omoară pe amândoi pe ăștia. Are, mă, mamă, mă, e bine așa. M-a murit și Katia. Bravo, bă, băieți, era force pe ăsta. Importantă rău asta acum, că au încurat 13-5. Yeah, but man, Bă, 4 runde și e finală, Mihai. Is what sets him up for the triple, keeps some space in front of him. Băi, să n-aveți ce am eu la fund, băi, acum. Ima up to 21 frags in this deciding map. A spectacular performance worthy of the grand finals. They're now just 4 rounds away. One AK on Tess's, a hero AK to try and pick this one up, and that's a heroic move in the middle. He's opened it up and taken down Suhei. How much can they build? Just one single rifle in Fabe, the rest are all pistols. And Kios, he's feeling a little bit of pressure now. They're going to try and hunt him down. They're coming in from every angle. The spray is good though. It is a double, and they'll bring it back into a 3-on-3 with the bomb being planted. But Isaac, he sees the weakness. Picking up Cadian. Now it's a 2 versus 1. Isaac will get the spray on through, no problem. It all rests on the shoulders of Tess's. They know where he is. Bomb's not for him. He's got a challenge. Yeah, he has to swing on this one. He has to be wide. Bravo, băieți, excelent. Rundă cu rundă, nu contează și unul în viață fiecare rundă aici, doar să se ia rundele. 13-5, 3 runde de marea finală de mâine, băi. 3 runde de marea finală. 3 runde de marea finală, 3. Știți pe aia lui Adidas, nu? Gamerlegion has caused upsets throughout this entire tournament. They need one more to get to the grand finals. Nu se poate mă așa ceva, mă, nu se poate așa ceva. Iar mă trezesc mâine dimineața și verific pe acolo TV. Că poate nu e real. 13-5. This is an emphatic victory. Oh, ce se... Aveți în țar pe palmă, mă, sau ce se... Qu'est-ce que vous faites acolo? Qu'est-ce que vous préparez pour aujourd'hui? The crowd in Rio wanting for failure. Dar există să pui pauză la pauză? Da, dacă vor Gamerlegion după ce au pus ăștia pauza, poate să pună și ei pauză și să fie pauză dublă cum ar veni. Da, și ne cam BM de obicei. Era o cruză. De obicei faci BM. E cam BM, mamă, 13-5 mă băieți pe Counter pe Mirage. Cel mai bun scenariu care se putea pentru o finală nu că istorică, nu te negândit, au fost 0-2 la Challenge Stage și de acolo numai W-uri este bun, am mai pierdut o singură meci cu Navi și o hartă cu... Ce am pierdut o hartă? Parcă mai pierdut o hartă, dacă mi-aduc aminte. Monte? Nu, cu Apex n-au pierdut, cu... Ba nu, n-au mai pierdut, cu OT au bătut 0, aici au pierdut o hartă cu Heroic. And he's going to fall back from it. It's not worth it. He's not the action man at this moment. Oh, good damage done, but Ima. Hai că good damage, a dat doar 13 aici, nebun. Unlucky un pic.
Merita fight-ul ăsta oricum la 13-5 aici, trebuie să le rup gura cei. Ești în avantaj, o dai cu ei. Haide, acoare. Așa, așa. Te-ai pe mine. That's close, real close. But if you know the op is on that side, I mean, you could be tempted to go to the B bomb side because at least you're not going to be running into it there. Dar e bine că e Suhi aproape, poate păcăresc aici, e bine, nu contează. He's good in that one. Isaac and Sue, the crossfire, is it going to be enough? Well, the early spray certainly convincing. E și Suhi aproape, dar nu se mai bagă. They decide, you know what, we're not feeling comfortable at all. Opa, vezi că s-a întors bine Suhi. S-a întors bine Suhi. Hai acolo, eu mortul din... Will Heroic be able to read this? Timing-ul. L-au văzut oare? Nu se uită puțin acolo. Bravo! Good on the flick. We'll put a pause to the madness for just a second. 30 of them left as well. 2 versus 2 here at the spray at range. Katie, and he has to come off the bomb. He's so worried about getting on this wide swing. Acor! Bravo, Acor! Și posta Acor! Și posta! Și posta Acor! Bravo, safe, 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 safe play, safe play, safe play, safe play. Semi-final for them. If they want to start the comeback, it has to start with a huge clutch right now. He's trained on the angle. Bravo, Isaac! Doar unde suntem în finală! Low. That position from Acor so strong. Mamă, dar s-a mai tras și pe lângă. S-a mai tras. S-a tras și ce vreau presiunea la scorul ăsta. Mamă, incredibil așa ceva, bă. Tremură mâinile. Every step is challenged. Gamerlegion, complete belief. 2 rounds away. Mai ți fac copile mai două runde și ți cât vrei după. They fall in Heroic. They are so silent on that side right now. The pressure is on. Olele, Acor. Mamă, decimați, bă, decimați. Cât a fost, mă? And makes it a quick 4 on 5 here to begin the round with. Oh, they're landed on thick now. This is a Gamerlegion that is not going to let this one slip away. Mamă, mi-a dat și nade în under. Opa. Maybe Jabby good for the double, certainly. Mamă. Even if Acor, I don't even know how, but he won the fight against down in the underpass. So it's still a 3 on 3. Yabby will continue. Again, somebody has to be that person to step it up. Yabby now with the quad kill, looking to try and see if he can get the ace, but certainly he's already won the round for his team. That's the kind of performance. You gotta think it's too late, right? This is going to be a 14-6 scoreline. They basically need a 10-round comeback after this one. Shush wants to take the last AK away. Yabby not thinking about the ace that you mentioned. He's thinking about winning the round. Nobody is too committed to the hunt, but they've got him boxed in. And bang, Shush finds him right at the end, 14-6. You wanted a round out of an individual from Heroic to get this off, to get this comeback underway. That might be it from Yabby. Hello? We'll have to find out. Heroic's going to have to find out if this delivers them the energy they so desperately need. Time out for Gamerlegion. A încercat Mihai aici, dacă prindea surf acolo, fundă la mă rog să sară repede, era tank. Ce cot avea Gamerlegion? După prima hartă aveau cotă 7, mi se pare, pusese ăștia pe live aici. Și acum avea 1.20, 1.30, ceva de genul. Și au pus pauză asta aici, dar cred că fac eco, sincer. Hai mă, aici, ține la mișto mouse, Mihai, clar, le simte bine. Nu aveau? Am băieți, bă, 2 runde și sunt finala la Major. E Mihaița al nostru în finala la Major, 2 runde. Au forțat? Da, și acolo și-a ținut niște bani pentru un sniper. Mă rog, ceva mai altfel. Nu, acolo ține bani pentru că dacă pierd runda asta și fac 2 de eco, mă rog, fac o rundă de eco să aibă bani de AVP. Bun boost ăsta, hai mă, are AVP după face it, mă. Mamă, cum are mă sânge, mă, să-i lase pe ăștia acum? Uite-l pe Mihai unde e, uite-l pe Mihai unde e, uitați-l pe Mihai unde e, care după ce l-au omorât pe ăla pe jumate s-a băgat în spatele lor. Haide bă, că una o pierde, suntem în finală, haide mă! Deci, dai puțin Mihai. Bravo, mă, băieți, încă una, suntem în finală! Bă, știi cum e una? O pierde, nu câștigăm noi. Cadia, nu câștigi major, asta este, bă, băieți.
Gamerlegion is making all the plays on this map. The proactive team. Doamne, să mai au o rundă, să vă ferească Twitter-ul ăsta de ce o să urmeze, ești nebun la cap. Doamne, câtele... Doamne, Doamne, să vă ferească Twitter-ul ăsta de câte... Olele! Doubted every step of the way. N-a crezut nimeni niciodată în ei, bă, niciodată n-a crezut nimeni în ei. Nu știu dacă a spus niciun analist, niciun comentator, nimeni, ești bun, nimeni n-a crezut în ei. 9 shots to make it at the grand final. 9 chances to crush the dreams of Heroic. And they've been playing fearless Counter-Strike even when they were behind. When they had to claw their way back, they looked so focused. Now they're playing way from the front. Playing loose. Yeah, they're doing whatever they want. Imma clocking in at 126 ADR. He has been an absolute god on all of the maps that we've seen out here in the semi-final. He's been pretty quiet, all things considered. He hit the pistol round in the second half, but man, they haven't needed him yet too much in the second half. Everyone delivering. Ce jucător s-a jucat în țara asta, ești bun. Se joacă și la calificările IESF, Mihai, are echipă cu Launix, Xelo, cu Blitz și cu Sound. Se joacă, cred că la qualifierul de luni sau de marți. Ar trebui să joace și cu mine. Dați drumul la spamul la puternic, băieții, haide! Nu pot să cred, mă, e real. Se întâmplă, mă, se întâmplă, e real ce se întâmplă acum? E real, mă, ce se întâmplă, bă, chat, e real ce se întâmplă? E singură asta. 1000 de like-uri, let's go. Transpira mâinile să mor și Ana de nu. Deci am două doză mică, da. They have to take attention away from Stound's position. Haide, mă. Shush to come out of halls, create some space inside the bomb site with the MAC-10. Are smoke ăsta, aș dă smoke. Set piece towards the A site, Kios dropping Aoleo, utility. ia și tu asta cu metre. Defensive utility to keep him dangerous and keep him alive for the moment. Boost. Back through T-spawn. They're going to try and meet up with Stound. Isaac Joacă B, bă. still in the bomb site. Bravo, Isaac. That opening kill now. That's going to draw Imma back. That's a huge red flag. Suhe on the kill as well. Bravo, Isaac, îl iau, zi Mihai. Bravo, Mihaiță, bravo și băsta Mihaiță, mă, finală! Ce faci de sunt aici, mâncați aici, brata, te-ai pierdut, bravo, bă! Avem un jucător român în marea finală la Major, dacă vă vine să credeți, în anul 2023. Se poate așa ceva! Se poate așa ceva! The evolution of Shui as an in-game leader. The evolution of Imma as a star, emerging so brightly in Paris. Acor and everything he's gone through to become an upper in a grand final of a major. Gamerlegion have entered Counter-Strike history. Unquestionably so. You see the look on their faces. They can hardly believe it. And on the Heroic side, it is heartbreak. Probably the worst loss of their history. Devastating. Absolutely the worst loss. Pește-mă un pic, că poate nu e real, ești nebun. Poate nu e real, ești nebun la cap. Poate nu e real așa ceva. Tipic cum se spune în engleză dacă vreți locuri la geam. Window seats. Chiar s-a văzut Ehovan să mor. I'm shocked beyond words. Chaos once again as the crowd on their feet. Bas pe Real Madridul Counter-ului. This certainly is a night to remember. Yeah, Sui winning their hearts and minds too. The calling that we saw out of him on the T sides, really all three maps. A masterclass. Unbelievable. A masterclass for a 20-year-old. An incredible victory for Gamerlegion. We're going to hear from Katie and down with James. Katie, you guys came into this major looking incredible. Your form Ia vezi, has been fantastic as well. You guys have fought every single time. Not just against your opponents, but against the crowd so many times as well. But here, losing to Gamerlegion, especially after how you managed to win that first map, what's that feeling going through you right now? What's the emotions like, mate? Yeah, I think they played super well. You know, they played super well. Mai super ca Diane. Dacă vreți niște locuri la geam, băieți, locurile la geam pleacă, mâncați-și gura ta. Locurile la geam pleacă, stați liniștiți. N-ai cum să, bă,
Bă, poți să-l scoți pe Mihaiță din țară, da? Te duce la Gamerlegion, nu mai joacă la noi. Poți să pui să joace main pick, overpass, main pick, toate astea, ancient astea. Bă, nu scoți mirajul din român, bă, niciodată, bă, nu scoți, bă, de la el de acasă, bă, îi bazi la 6 pe heroic, bă, pe miraj. Uite-l pe Mihai, 73 cu 47, faci rating pe ăștia, mă, Mihai, ai făcut 24 cu 13 și aici un 87 ultima hartă. Ia vezi ce zic aia, ce zice ăla. But yeah, too many mistakes, just not on point, and yeah, not much to say. Două cuțite giveaway Well, let me imediat. give you this then, mate. You have Regulile had like a știți, follow la mine movie-style pe journey Instagram in și how follow la your Mihai pe career has Instagram, gone. da? You've become one of the best teams in the world. You have constantly been fighting for trophies, and you have performed incredibly well. So how would you like to end it out of the CS:GO major here? Floor is yours. Yeah, well, first and foremost, thank you everyone here in Paris for showing up. Mici lacrimi, nu? Mici lacrimi pe băiatul ăsta. Wow, incredibil așa ceva, bă, incredibil, jur. Doamne, ferește-mă, Doamne, bă, ce se întâmplă, bă, ce trăim aici, bă? Plânge ăsta, ui, frate. Bă, n-am dat drumul la giveaway, puteți să nu spamați încă, dar am pus regulile pe ecran, da? Like I said in the speech, it started more than 10 years ago. Bringing my own computer to Sweden, driving with the bus, with the train, many stuff. No, e povestea lui de la I can tell you the crowd and the atmosphere, it was a different one. Devil Walk throwing off his pants after winning the major. Time has changed. But what can I say? Counter-Strike has literally changed my life. I've not become the person I become without it, and I'm so happy to play with my boys. I know that they're all feeling really shit right now, and Wow. Wow. E Mihai la interviu. Da, e Mihai la interviu. E Mihai la interviu, băieți. E Mihai la interviu, băieți. Doamne, Hagiul nostru ăsta. yeah. And I think, you know, I could go on for ages, but I want to say to you guys, thank you for showing up, thank you for bringing the passion. I don't want to take too much time, because right now someone else deserves the hype. But thank you so much, Paris, for everything. Thank you. Mâine este finala. Mâine este finala, marea finală. From one side to the other. Emma! Ai luat șeful licența pentru cel mai potrivit major, să știi, ești bun. Să știi, să știi. Toughest opponents to your career. I don't know, it feels amazing to win. I have no words. I'm not the guy with the speeches, but I'm grateful that I'm playing it here. Unless, I don't know, I couldn't imagine at one point that I would qualify to the fucking final. And that's it, right? You are now a major grand finalist. And people spoke about the journey Gamerlegion had taken, the opponents you faced. But here against Heroic, you showed you can take down one of the best teams. What does that mean to you guys? It means the world to us. It means the world to us to qualify the final. Like I said, it's a dream come true, and then now we have to face Vitality in the final, or cum ar fi, mă, să te aplaude 20.000 de oameni? But if it's Vitality, it's gonna be nu ești fotbalist sau basketbalist sau orice. We're gonna play against the whole world country, basically. Oh yes, definitely. Now I want to ask you, 15-12, you guys are up. It looked like you're going to take it comfortably on Inferno. Starts to get dicey. The clutch comes through, everything's nice. You get the map. But then you go into Mirage. What was the conversation like in the team? Because you guys came in with fire. We just had the same talk that we do on every map, after every game we did. We just did our own stuff, and then it worked again somehow. Somehow, well, it worked, and it's been fantastic so far. Emma, welcome to the grand final. Guys, give it up for Emma and Gamerlegion! Bă, by far the toughest ce mă arunc așa cu vorbe de-astea, că dau calculator giveaway dacă câștigă Mihai major, că dacă iau botul pe ăștia să câștige major, ești de bun? Wow. Bun, hai să... Mama mea care m-a făcut. Deci, boys, regulile sunt următoare. Dacă vreți să participați la acest giveaway, eu stau în continuare pe live, o să mă uit și la Vitality cu Apex. Regulile sunt următoare. Follow la mine pe Instagram JAXYYYTV și follow la imihai29. Eu zic că ar merita Mihaiță 20.000 de follower pe Instagram.
Scrieți-mi pe chat, dacă sunteți abonați puteți să scrieți pe chat. Sfatul meu ar fi să scrieți IMO pe chat. Nu pierdeți nimic, sunt 2 cutite de $150. Eu zic că merită să vă înscrieți pentru că puteți să vindeți cutitele pe $100 cash și destul de ușor pe multe site-uri, inclusiv pe unul dintre site-urile din descriere, deci eu zic că merită să vă înscrieți. Wow, incredibil, ești nebun, incredibil. Incredibil, incredibil. Incredibil. Incredibil, ești nebun. Quite a convincing fashion. Yes, I know the scoreline was 16-13, but we spoke about it. Heroic won both pistols, converted both times. In the Gamerlegion were by far the better team. On Mirage there was no by far the better team. Mamă, vezi că pe asta o pun, ești nebună. Pe asta o pun, mâncați-și. Care? Pe asta o pun, am salvat o poză acum cu Cadiar. Where is the airport? Se uita așa în zare. Da. Bun asta, bun asta. Am pus-o și eu. Ai pus-o și tu pe Twitter? Nu, pe grup aici. Twitter, auzi. Ue. Yeah. More, come me, more. Come me. Build bomb, I think. I'm bench. Yes, come me. One, two. I like last play. Holy cross. I'm in jungle. Guys, Holy play is this. Oh my god. Some incredibly loud screams there, and rightly deserved. You could see Kios, he knew it was going to happen. He knew that 1v4 was not going to be pulled off by Heroic. Literally throwing his arms up in celebration, and my god, they celebrate in style just like they did on that final map. Hey, don't celebrate too hard yet. There's still another game to go. This has been a miracle run already for Gamerlegion, but if they Ce miracle run, mă, că i-au spart în două pe Heroic, ești nebun, au luat o rundă de pistoale și au pierdut 16-13, au avut 16-14 și pe Mirage au cucușat cu bătaia. Mamă, dar 73 cu 47, mâncați-și gura ta, Mihăiți. Mihăiță, 73 cu 46. E monstru, Mihai. Dacă nu pleacă Mihai la tier 1 după concursul ăsta. Bine, asta dacă cumva rămâne în echipă, că dacă rămâne în echipă... Dacă rămâne în echipă... Uite eveniment ce are. E pe primul loc chiar la rating? Da, e pe primul loc chiar, ești bun la rating, ce ai? Deci Mihai în finală se bate nu numai pentru a câștiga majorul, ci pentru trofeul de MVP. Pentru că dacă vine cineva de la Apex, nu e nimeni nici măcar aproape de el ca rating. Deci dacă Apex bat pe Vitality, Mihai joacă ok în finală, este 100% MVP-ul concursului, pentru că nu are cine altcineva să fie. Uitați-vă cât de departe sunt restul de la ăștia. Nici măcar 1.18 n-are și Mihai are 1.44. Deci dacă realizați. Deci nu are cine să ia MVP-ul dacă în punctul ăsta nu are cine să ia MVP-ul. We've got to look at some emo highlights because he was looking absolutely stellar throughout. I mean, the duration of this series, but particularly in that final map, that was where he was really standing out. Eu am intrat doar să spun că Torin a avut dreptate. Ce a zis Torin? Am dat pe WhatsApp de dimineață. De dimineață nu știam dacă încă joacă semifinală. Deci am zis că va juca vineri, sâmbătă și duminică, mi se pare incredibil, ești nebun. Bă, mâine o să fiu până la 3 la Comic Con. O să ajung acasă la 4 fără, dau drumul la live direct de la 4, că o să fie și o meci de la 4 și ne uităm la finală, bine? O să fie și o meci de la 4. If Gamerlegion beat Heroic, so Zivu won CSGO major facing into the breach, Apex and Gamerlegion. Bă, ce contează? A major is a major. Dar oricum nu bate nimic, nu bate Vitality, bate... E asta trebuie să fie tăiat finala Apex cu Gamerlegion, circul de la Tomajorul. Ar merita. Eu sper să joace cu Apex, că cu Apex se știe, e altceva. Bine, at the same time, bine, dar e groasă cu Vitality, că deși o să aibă presiune Vitality, pe o să aibă și publicul cu ei și să ajute publicul rău de tot. Ce bom, ai 1.40, așa scurt. The man on the screen right here has turned it around. You want to hear a scary stat from this matchup on Mirage? We talked about Stown, we talked about Yabi coming into this game. We highlighted them being potential superstars, top 20 players of the year without a doubt so far. Imma, in this game, he killed Yabi and Stown together 15 times. They only killed him 7 combined. Imma absolutely destroyed final major after a long time. Cu ce mai făcea în finală? Mamă, câți am fost, mă, total pe live, ești nebun? 16.000 de oameni câți am fost, 15.000 plus de oameni care ne-am uitat la Mihaița acum, ești nebun. Știi cum am zis acum la o scară mult mai mică, ca atunci când juca finale de alea, știi? De era pe orice televizor, cam așa, bine, la o scară, repet, mult mai mică, dar... Mamă, voră și asta la Alexandra?
O vezi? Da, am văzut. Bună și asta, bună și asta. Mamă. This reaches a different level. This was a matchup that everybody was saying it was a shoe-in for them for the grand final. As you know, Anders and Moses rightly said, their name was painted. Bă, m-a găurit Mihai cuțitele, jur. Deci uitați-vă câte cuțite am dat din finală, Mihai. Voi, fiți atenți. Am dat ăsta. Deagle-ul ăsta nu s-a scos pentru mine. Ăsta. Mănușile astea 3. AK-ul ăsta care e $100 și ăsta, mă rog, am mai scos un preț. Astea două, ăsta. Și asta am luat eu pentru mine. Deci am dat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Adică dacă calculăm valoarea, cred că am dat giveaway de $2000 majorul ăsta. Vreau ce-au pus aia pe Twitter, heroic. Hai să vedem ce au pus pe Twitter. Boys, nu uitați să vă scrieți la giveaway, da? Follow la mine pe Instagram și follow la Mihai. Mihai merită și el 20.000 de follower, Mihaiță. Are nevoie de 1000 să facă și el 20.000, merită. Și scrieți imu pe chat atât. A pus discursul whoever prayed for our downfall, you won. Gamerlegion vs Apex in the last CSGO Major Final. Yabi Masterclass to deny our trip to the airport. Praying. Never mind guys, what is the address to the airport? Bun. Ce să mai... Fac și autoironie. Ce să mai fac, ești nebună. Să mai mâncați. Wow. Cum zici, mă, tu Mihai mâine în finală, mă? Cum zici tu Mihai în finală, mă, că nu mai înțeleg. Pașa? Nu e Pașa asta, nu. Pașa a ajuns, dar cred că a și plecat, nu cred că a fost. A și plecat, că a zis pe Twitter că pleacă ziua nevastă. A ajuns Pașa ieri acolo, oricum i-a dat toată lumea share la postarea aia, gen, a nebunit toată lumea. Lasă, ce îți dai seama cât i-au trolat alții, dacă i-am trolat noi atât asta, să vedeți, ești nebun, ce aveți. Ia uite. Postarea asta a făcut 2,9 milioane de vizualizări, postarea asta, toată lumea. A mers 1800 km cu bicicleta, așa a ajuns ieri. Și cred că a plecat, nici nu știu azi. N-am mai zis. A uitat la meciul lui Apex și a plecat după aia instant, că avea 2 zi zbor. Avion. Mamă, incredibil. Dar nu înțeleg, mi se pare că polonezii ăștia l-au susținut mai mult pe Krasnal decât pe Siuhi și nu-mi dau seama de ce. Nu dau seama de ce. Chiar nu dau seama de ce. Mamă, să vedeți cum o să fie public acum la Vitality. Hai de capul meu, ești bun. Să vedeți cum o să fie public acum la Vitality. Unde? În terasă? M-am zis de aici, dar trebuie să vă uitați. Dar cum facem să fiți țin cu mine? Vă dau un laptop cu Discord pe un scaun și puneți partajare. Și laptopul cu HDMI la televizor și aia? Da. Da, orice laptop, da. Mamă, nu se poate, oricum mi se pare ireal. Asta, ai făcut rolul la colajul live.com? Bun. Producție la un nivel mare, asta îmi place să... Wow. Nu e, mă, nu există, nu știu, mi se pare ireal oricum, mi se pare ireal. Aoleu, Doamne. Bă, Mihaiță, bă, hai să dau mesaj. Bă, Mihai, bă. Unde e, mă? Mamă, câte menționări în story ești de bun, vă mulțumesc mult de tot, băieți, pentru implicare și pentru tot. Bă, Mihai, bă. O bagi la bala mucă, am numărat acum, am dat 14 cuțite giveaway, câte hărți mai câștigi concursul ăsta, dacă bați mâine la Major, o să fac giveaway un calculator. Mă rog, asta așa ca să te cercă de felicitat, nu mai am cuvinte, bravo, ești numărul 1 și s-a terminat, bravo, nu știu, chiar mi se pare real, mă trezesc fiecare dimineață și mai verific o dată hâlătăvul doar ca să văd că e real și că te-ai calificat în final, felicitări și Doamne ajută. Un voice mic. Am schimbat deja itemul ăsta. Hai scoatem itemele astea. Voi să vedeți că aveți și un giveaway aici pe hellcase care mai ține 3 zile și 3 ore cu 6 cuțite dacă vreți să vă înscrieți. Dacă depozitați $5 codul JAXY. Bă, m-a ajutat și pune să fac o chestie.
m-a ajutat și pe mine să fac o chestie, fiți atenți. Deci, bă, m-am mișcat aseară și m-am simțit super prost, dar n-aveam ce să fac. M-am mișcat aseară, 2 secunde să găsesc live-ul. Deci m-am mișcat aseară, m-am uitat aseară o oră la un băiat. Deci, uitați, m-am uitat aseară o oră la un băiat, uite că i-am găsit imediat asta. O oră m-am uitat la băiatul ăsta. Deci, este un băiat care se joacă la mine pe clan. Nu știu, nu apar live-urile aici, ba da. Uite, m-am uitat, ca să nu credeți că vă mint, chiar apare că m-am uitat la live-ul ăsta, da? Deci băiatul ăsta este surdomut. Da? Deci el efectiv doar poate să doar scrie atât. Deci el este surdomut, doar vede practic. Și m-am uitat la el, pe lângă că el a tras o rundă, fiți atenți și l-a tras runda asta. Fiți atenți rundă ce le trage runda asta, na. Level 3 are ca idee, da? Asta n-aveți așteptări foarte mari, dar uite ce le trage runda asta, na. Deci repet, el doar scrie pe chat, uite, eu vorbeam cu el și el îmi scria pe chat. Da? Eu doar vorbeam cu el și el îmi scria pe chat. I-a donat Alexandru 100 de euro, nu se încarcă aici, nu se vede nimic, că n-are astea conectate, nu știu cum și-a făcut el, a reușit el cumva, deși nu știu exact cât suport există pentru persoanele de genul, dar efectiv băiatul și-a făcut singur alertele astea pe aici, are un regulament, uite, scrie, nu fi negativ pentru surzi, trebuie să respecti că sunt surzi, folosim totul în chat, vorbim frumos, te respect la fel de mult și știu să comunic pentru tine și pentru mine, sper să fiți prieteni cu mine, să mă susțineți. Scrie în chat acum, da, pe i-am dat moderator. Pe joc, mă, scrie pe chat pe joc, scrie da, păi da, l-au înjurat ăștia rău de tot în timpul meciului, că de ce te joci, că da, deși băiatul ești nebun, a terminat al doilea în meciul ăsta, adică la modul, deși au pierdut la 3 runde, el l-a tras și a făcut treaba. Dar voiam să zic așa, dacă dați de el, ați văzut care e numele lui, da? SOND-NP2B. Dacă dați de el la clan, vă rog, îl protejați și un pic, nu înjura sau ceva, că băiatul chiar e super respectos și vorbește foarte frumos. Și vreau să vă rog, dacă vreți să dați un subscribe, ca idee, nu se aude nimic de pe stream de la el, adică m-am uitat. Nu mă, se aude. Jocul se aude. Înseamnă că are un microfon ceva. Că se aud tastele. Înseamnă că mă uitam prea încet aseară, nu se auzea nimic, am impresia că nu se auzea nimic pe stream, dar se aude. Dacă vreți să-i dați un subscribe, vă lăsați și canalul lui. Și vă rog eu, dacă picați cu el la clan să nu... Uite, vi-l pun la pin comment aici, da? Dacă vreți, vă rog, și vă fac și un spam mic pe chat. Dacă vreți să dați un subscribe, dar vă rog eu, dacă picați cu el la clan să protejați, să nu înțelege, vă dați, el n-aude ce zic acum despre el, doar vede că probabil dau link-ul lui pe chat. I-am promis că dacă intră pe live o să-l salut așa, să vadă. Că dacă nu fac asta, nu-și dă seama că îl salut pe el. Bine, dacă vreți să dați un subscribe, vă rog eu, chiar ar fi drăguț, Și vă rog de suflet că dacă îl prindeți la clan aici, că el se joacă la clan, nu știu, l-a găsit Alexandru random, eram aseară, mă tundeam la 11 noaptea și mi-a dat mesaj că l-a găsit pe băiatul ăsta. Așa, nimeni nimic, și mi-a dat mesaj că bine, am găsit pe băiatul ăsta. Și am intrat la el și m-am uitat o oră la un meci, că de asta el n-a zis nimic, n-a scos un cuvânt tot stream-ul și m-am uitat la el la meci. Mi s-a părut incredibil că deși și am văzut am văzut numele și l-am căutat ca să-l găsesc și aici pe lobby-uri, că avea se juca cu niște băieți, nu știu dacă se joacă acum ca idee. Dacă vă prindeți la clan și vă scrie băiatul să nu jiniți, bine? Dacă puteți moderatorii să faceți un spam cu link-ul lui, că eu nu pot să acopăr spam-ul ăsta, vă dați seama, dar dacă vreți să vă abonați la el, repet, nu doar, adică băiatul vă respectă, vorbește frumos, vă răspunde la mesaje pe chat, dar trebuie să-i scrieți, că da. Și vă dă și info, adică nu e problemă, chiar e un băiat super respectos. Chiar e un băiat super respectos, dacă vreți să dați un subscribe, ar fi drăguț. Că s-au înscris 4.000 de oameni, boys, hai să scoatem cutitele și după care extragem, bine? Când începem meciul următor? La 35? Lejer, ești nebun. Hai că mă bag, vin mai încolo. Te aștept. Mă pun pe mut aici, gen. Te aștept. Dar de ce nu s-a trimis cuțitul ăsta? Bă, vă mulțumesc frumos dacă vă abonați și repet, chiar e super respectos, vă rog doar să nu înjurați când e... Dacă picați cu el la clan să nu înjurați. Să-l respectați că el vă ajută și vă... Deci Joaca, chiar e împușcă să mor pentru... Bă, da, a fost vreodată vreun upset mai mare, mă, că de bine de rău Gambit ăștia ești nebun... Erau buni atunci pe vremea aia, adică la modul jucau tier 1 în continuu și de-alea când au luat Gambit aia major. A fost vreodată vreun upset așa de mare, vreodată, ever, că Gambit aia când au bătut, bă frate, jucau tier 1 atunci pe vremea aia, adică... Când au luat ei major-ul, nu? În ce an au luat major-ul Gambit, mai știți? Cracov, Stockholm, nu Stockholm, că aici au pierdut Cracov, parcă a fost. Nu Cologne. Stai că ăștia-s Gambitul noi, nu Katowice. Care mă că erau tier 1 Gambit, nu mai suferiți că erau tier, uite cât... Nu, stai că ăștia nu sunt ăștia. Uite câte evenimente aveau de tier 1 sau poate le aveau după. Cologne.
În ce an, mă, Cracov 2017? Ilic Boston, Oakland, Epicenter. Cracov, uite aici au câștigat, da? DreamHack Open Summer, MDL, CS Summit, Star League, care Star League avea toate echipele bune, MDL-ul ăla în care jucau ei, EKS, DreamHack Masters Las Vegas. Hai mă, nu mai suferiți că erau tier 1, gen nici de bun jucau, adică nu se compară, uite, jucaseră și la E-League Major în 2017, nu compari, ești de bun upset-ul ăsta. Păi Gamerlegion să mă rog, ce au jucat Brazii Party, concurs la care au fost invitați, în rest n-au prins niciun concurs ăsta așa mare, nu poți să compari. Fără mișto, nu poți să compari, jur. Uite, SVC-uri, jucau oamenii nici de buni, DreamHack Zoo, uite și tu, Epicenter. Jucau concursuri de tier 1 continuu ăștia pe vremea aia atunci. Eu cred că e cel mai mare upset din istorie. Chiar vreau să pun o întrebare pe Twitter. Dar nu știu să scriu în engleză dacă mai băgă la creație. Sigur pune cineva întrebare și de mă uite. Vreau să mă bag să plece gura. Bun. Păi să nu uitați, dacă vreți să câștigați meci la clan. Hai, că se strâng 5.000 de oameni aici care scriu e-mail pe chat, pleacă giveaway-ul. Și nu uitați dacă să-i dați follow-ul Mihaiță, ca parte din giveaway, aveți regulile pe ecran. Dacă mi-a dați follow 1000 de oameni, face 20.000 de urmăritori. Mamă, câte cuțite i-am dat, bă, să mă original lui Mihai, nu mai câte cuțite am dat, incredibil așa ceva. Bă, dar de ce nu vin cuțitele alea, mă, nu înțeleg. Nu mai are site-ul cuțite sau ce se întâmplă? Dau exchange la un item și după nu mi-arată pe stoc. A, uite, ăsta a mers. Stai că ăsta a fost 140, următorul dau 260. Următorul dau 260 ca să fie... E un good knife ăsta, minimul era așa frumos. Nu mai știu cu cine au jucat în final atunci, Gambit cu Avangard, parcă? Sau cu brazilienii. Au plecat prețurile la stickere? Da. Am și un sticker cu Mihai, chiar sunt curios cât e, bă, dar nu reușit să dau upgrade la itemul ăsta. Am și un sticker cu Mihai aia. Uite. 078 acum. 078 acum. Oh, și ăsta cu Gamerlegion 026. Cu acord 007. Vezi că cu e-mail, pe e-mail hai pe mă, că e-mail sparge continuu cu bătaia, dar oricum e și acolo, aproape bine rău de tot. Incredibil, nu pot să cred oricum, mi se pare incredibil. Prea fairy tale așa, prea... Te repet, mi se pare cel mai mare upset care s-a întâmplat vreodată pentru echipă, nu știu. Nu știu, așa văd eu lucrurile. Mihai ajunge în finală. Cuțit 1. Navaja, knife, Damascus, Steel, Battle Scare de Instagram. Cuțit 2, Instagram. Hai să dăm aici save pe desktop să fie salvat. Te pup. Shabol și vă la ulti, mersi de membru, te pup. Am încercat să știți cât de bine am putut eu. Hai să scoatem și ăsta și după care ne apucăm de extras. Am uitat, a jucat Immortals final în 2007. Păi da, mă, dar Immortals era, bă, repet, ala eroic pe care jucau la tier 1, ești de bun. Bă, o le-au pus dacă e cel mai scump. Și restul dacă ești mai fac băieți exchange. Ești mai fac băieți exchange. Mamă, 11.000 de like-uri, să rămână mult băieți, pop. Boys, vine la Comic Con. Cine vine la Comic Con mâine la ora 11, o să ne jucăm 1 vs 1. Și din oamenii care o să vină la standul Lenovo Legion, e fix cum intri în față așa standul, o să am un monitor de 360 de Hz cadou pentru voi. Bine? După care o să avem ceva premii și la standul IESF și la Samsung, unde ne să ne jucăm pe telefoane 1 vs 1. Dar, pana mea, eu zic să veniți de la 11 și că monitorul la 360 de Hz e păcat, ești de bun, că la 1 la 1, pe lângă că puteți să mă bateți mulți, gen oricum o să ia cineva monitorul ăla, adică dacă chiar mă bate nimeni, o să ia persoana care mi-a cel mai multe runde, nu? La activ final la mâine la 6, dar o să intrăm de la 4 live. O să stau până la 3 la Comic Con, după care e și un meciul ăsta de la ora 4, de la 16:00, ăsta așa, după care este finala. E finala aici, da? De la 6. Dar noi o să intrăm de la showmatch, pentru că la showmatch o să fie un showmatch legendar și eu cred că o să anunțe, o să se facă ceva anunț legat de CS2.
Din punctul meu de vedere. Hai să vedem, poate vine și cuțitul ăsta. Mersi frumos, Vlad, fan de membru. Hai să punem scaletele înapoi, că am oprit obiectul ăla că se trola prea tare. Se dona numai doar să se deranjeze live-ul. Vă mulțumesc tuturor celor care au dat mesaje de încurajare, dar stau doar să deranjeze oamenii de pe live. Și fiind mulți oameni am oprit alertele să nu se mai... Wow, incredibil. Așa faci, mă, Mihai, hă? Am 83 de retweet-uri ați dat aici, mă? Dar ce a dat doar voi retweet-uri sau au dat și străinacii? Uite aici, 85 de retweet-uri. Wow. Mamă, au plecat lovirile la clan, hă? Go, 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 go. Boys, la clan, dacă aveți timp să vă jucați până la sfârșitul lunii un meci, tombola de 5 cuțite, nu pierdeți nimic pe lângă premii. Au postat aia de la Navi Twitter cu Gamerlegion. Ok, who's dying next? Mamă, marfă asta. In the history of a major. E bine așa, mă, chat? E bine? Cum e? Yes Blast Major sau cum e? Cred că așa e hashtag-ul, ca să vadă mai mult lumea postarea. Bă, nu cred, mă, că... Îți dau un follow la băiatul ăsta? Bine, să mergi de follow de abonat. Wow, wow, wow și wow. Aproape 5.000 de oameni, dar stați că nu reușit să scot cuțitul ăsta aici, nebun. A? Uite, nu vine cuțitul ăsta. Da, să scot cuțitul și pe care pleacă giveaway-ul, bine? Extragem ăsta și pe care mai sunt 20 de minute și începe Vitality cu Apex, ne uităm și acolo. Salut, am 4 capsule amarate cu gâl pe Mirage, crezi că e ceva bun? Bro, e la noroc, nu știu, depinde de tine, să știi. Depinde de tine, să știi. Depinde de tine. El, cum simți tu, nu știu, cum simți tu. Cum simți tu. E cum simți tu, să știi, adică nu, mana mea, e un băiat care a deschis să moară Jana. Ce poză ce a pus Vic. Mamă, păi uite câți followeri am făcut 60 de followeri acum așa. Vezi Twitter, mă? Bă, nu pot să cred că dacă facem 10.000 pe Twitter, oricum mi se pare că deja e tank Twitter, ești nebun, nu o să mint. Dar nu-mi dau seama ce dacă mă urmărește lumea în toate, dacă mă urmărești și străini sau ceva, dar oricum mi se pare tare rău de tot, oricum că avem 10.000 de followeri. Insane. Mamă, Doamne, dar pe lângă faptul că au ajuns în finală, Mihai se bate pentru titlul de MVP la Major. Pentru titlul de MVP la Major. Ime Gold 200, dai să vedem și câte s-au vândut, mă. Ime Gold. Mamă, 250 de euro, păi la cum joacă, ce vrei șefule, la cum joacă, ia uite cum a plecat stickerul de la 20 de euro. Dar uite, mamă, s-au vândut și la prețurile astea, uite, s-au vândut 13 bucăți la 100 de euro. La 150 de euro s-au vândut 27 de bucăți. Mamă, dar și ăștia sunt români adevărați, uite ce prețuri pun. Sunt 2 la 250, după care următorii la 300 de euro direct. Mamă, ce români sunt. Bă, hai că nu mai aștept după cuțitul ăsta, iau alt cuțit. Iau, nu știu, 160 de dolari. Ia. Uite, iau falchionul ăsta dacă e. Te pup, Ștefan Ruderean, te pup. A pus și Carigan. Deci băiatul ăsta mi-a zis pe tweet, mi-a zis un băiat aici în notificare că sunt Cloud Chaser și mi-a mai zis un băiat că sunt Lingo. Deci acum că susțin pe mine că am ajuns în finală, sunt Cloud Chaser, sunt Lingo, când mă uitam la meciuri până calificări și ziceam că o să fie bine, că de-alea, acolo nu mai eram Cloud Chaser, doar acum că se uită multă lume, vedeți, mă, de-aia sunteți voi români cum sunteți voi. Ce să faci? Asta este.
Că nu credea nimeni, acum sunt Cloud Chaser, asta este, frate. Just Game Legion impress once again. Tomorrow is all about enjoying like they did today. You can see how comfortable they were in this position in their aim. Ce ai, mă? Strong rău de tot. Așa e, frate, așa e. Așa e. Așa e. Asta este. Oricum, bine, bă, uite, vedeți, asta arată cu adevărat fața românilor în general, că bă, nici în momentele astea ei nu se pot bucura. Pe ei tot îi deranjează ceva aici de bun. Că sunt eu Cloud Chaser, calea, că vezi, pe ei tot îi deranjează ceva. Ei de pe ei ceva așa, nu poți să stai liniștiți alea, să pună în pătuță așa, să se răstogolească pe o parte și pe alta. No more rebate, pe să vină te vărtași de game. Logic, ești de bun. Cloud Chaser direct, ești de bun. Cloud Chaser, frate. Cât îl mai lăudăm. Nu, n-are treabă cu să dau get, mă, bro. Când se trimite din prima, n-are treabă. Pur și simplu nu răspunde persoana respectivă, că site-ul ăsta colaborează și cu Shadowpay și dacă nu vine itemul de acolo, sal. Am făcut și gold coin? Bă, frate, am zis că gold coin nu e lejer, ești nebun, am zis gold coin nu e gen exact ce trebuie. Am zis că nu, eu nu-mi doresc, adică, bine, sincer, la cum arată pick-up-ul meu acum, mergea un diamond. Dar, na, a fost macaurul la challenge stage, n-ai ce să faci, asta este. Bă, luăm paracordul ăsta, că e în field test, parcă arată mai bine așa. Ce este exclusiv? Nu înțeleg. Uite ce a postat hărătăvâia. Gamerlegion upset heroic and route to Paris major final as MVP continues charge towards MVP. Atenție. Atenție. Wow. Wow. Pe asta vreau să pun pe story, ești nebună. Pe asta vreau să pun pe story, ce ai? Tare rău. Jaxi cauta sa, vezi cât costa stickerul Holo in Paris 2023. Ime Holo ai zis? Da, așa e doar. Ia. Că poate, ia stai că am mai venit niște trade-uri aici. La troll. A, uite, a venit. Deci al doilea cuțit este Statrac, Paracord, Knife, Safari, Mesh, Field Tested. Bun. Bun. Ce ai zis? Ime Holo. Ime Holo. Paris mai zis sau? Toate au bubuit, mă, uite, știu, era 3 euro, toate au bubuit. Dar se vând, uite, asta e treaba, uite, la 44 de euro s-au vândut multe. S-au vândut multe. Vezi că nici nu e rău dacă stai să te gândești, ești nebun, nici nu e rău stickerul. Merge pe multe skin-uri cu mov și cu galbenul ăla. Chiar e tare stickerul. Chiar e tare. Față de asta de la Rio. Pe Insta sa vezi postare cu im. Uite si tu ce manager de social media o astia de la Heroic. Ia, trebuie să intrăm pe poză să nu fie troll să plece. A, te-ai luat la ceartă, mă, cu el? Bă, bă, chat, nu trebuie să-l las personal, ești de bun, e doar banter, atâta tot ești de bun.
E doar banter. Chestiile astea pe care le fac în general organizațiile când suferă pe Twitter sau ceva, le fac pentru engagement, adică nu trebuie să o luați serios, să-ți dai seama că, da, e bine că i-au respectat eroic. Adică s-a văzut clar după cum au jucat că e evident asta. Adică e evident. Ia uite, i-a scris și pașa lui Siohi și ce cred că și Locul bancă el urmează. This Gamerlegion story is arguably the greatest Cinderella story in the history of CSGO. Uite, vedeți? If not in esports overall, let's look at some facts. The organization cut 3 out of 5 players after they failed Antwerp RMR run, rebuilt with Isaac at IM, and stai așa că e postare mai lungă. Așa, included the Spurn, Accord Siohi and Kios. Sau poți să-mi recomanzi ceva mai bun, pana la 2K lei. Păi te publicăm, dar nu mi-ai dat link, vreau să mă uit la ce monitor mi-ai dat acolo. Mersi frumos de donație, dar nu mi-ai dat link. După care, deci play their official as a lineup at the EM Rio Open qualifier, qualified against all odds for the first ever major, eliminating G2 on the way, ceea ce v-am și zis eu, went to 3 in the challenger stage after going 2-0 up, was ranked 27 on HLT 1 week before the tying Avagar record when they made the Star Leader Berlin Major Finals. Gamerlegion are one match away for being crowned major champions, and I am the MVP of the entire tournament, but I'd like to point out Isaac's unseen contribution in the entire event. What a comeback for this guy. Bă, Isaac ăsta, ca și statistici, bocanc, dar ce runde a luat, nu există așa ceva. Care sunt regulile pentru giveaways? Sunt puse sub bro, trebuie să scrii IM pe chat și să dai follow la două conturi de Instagram, la Mihai și la mine. Da, mai are puțin Mihai și face 20.000 de follow-uri. Da, trebuie să dați follow la Mihai aici. Bun. Hai că deja ne-am strâns peste 5.000 de oameni și ne apucăm de extragere, că oricum după intră băieții pe scenă aici la Apex în 20 de minute și prindem intrarea pe scenă și ne uităm la următoarea semifinală, bine? Bun. Hai, de câte ori extrag, bag vot aici, bine? De câte ori extrag? 1, 2, 3. Bă, doar prima dată extrag, că de fiecare dată că deci doar prima dată extrag de câte ori votați voi și după care iau la rând, că nu stau să extrag de 70 de ori de fiecare dată, bine? Și mă rog, trebuie să fiți abonați, dar dacă nu sunteți abonați, nu puteți scrieți pe chat, deci, na. Makes total sense. Tot de 3 ori, bă, da, sunteți troll rău de tot. Sunt prea trolliși, de fiecare dată votați numai de 3 ori. Sunteți full trolliși, bun. Full troll, jur. Mamă. Mamă, incredibil. Oricum mâine chat, vorbisem cu, dar nu mi-am mai răspuns băiatul ăsta de la hellcase, îmi zisese că, cum îi zice, mi-a scris mie, let's go. Îmi scrisese că, cum îi spune, o să dea niște cutii de $80, dar nu mi-am mai răspuns acum. Nu mi-am mai răspuns, dacă nu o să, cred că o să răspundă până mâine și, cum îi zice, o să dăm niște cutii de $80 giveaway, cum ar veni. No, asta e exact cum mi-a scris Tami, de muncă, bubui sticker-le. Bun. Deci ați votat de 3 ori. Bun, hai să scoatem sondajul ăsta. Deci, știți regulile. Hai să mai închidem din taburile astea ca să fie mai ușor. Închidem asta de la Blast. Închidem HLTV. Bun, deci. PC Garage, Monitorel. Mă uit imediat, Liton, te pup, Zai, mersi frumos de membru. Deci primul ar fi fost John Wick. Al doilea ar fi fost Edus Stan, iar câștigătorul este Ștefan Turculeț. Ai 1 minut la dispoziție să dai Instagram-ul, bine? Dacă aveți Instagram-uri cu conturi de Instagram cu puncte, dacă aveți cu puncte, scrieți cu spațiu între puncte, da? Să nu se considere link. Dacă scrie major-ul, pun și €100 pentru PC possible. Bă, nu trebuie să puneți €100 pentru PC. Dau eu PC-ul că oricum urmează live caritabil luni. Deci bănuții, țineți pentru caritabil de luni, bine? Ai văzut ce au postat Steve cu him and her, mai mic 3? Unde e? Pe HLTV sau ce? Nice! Nice! Nice, asta, bună postarea asta, bună postarea asta.
I-am pus swing de la capa Messenger pe vechi. A răspuns băiatul ăsta, mai are 7 secunde, dacă nu răspunde pleacă următorul. Deci dacă aveți Instagram, gen, nu știu, Ștefan.turculeț. și de-astea să scrieți Ștefan spațiu, da, ca să apară mesajul aici. E sala aici la băiatul ăsta, reset, start, următorul, lemon. 1 minut la dispoziție, deci dacă aveți, sau cu underline-ul sau cea, dar încercați să scrieți cu spațiu între ele ca să poată să apară Instagram aici. Bine? Mă uit pe telefon la memes. Putin pe dis la memes. Mă uit imediat, da? Mă uit pe telefon imediat. Pe Discord la memes. La memes. A dat băiatul ăsta, nu? A dat la timp, ia să vedem. Albert Vienescu. Imediat. Intrăm și la urmăritor la Mihai să vedem dacă îl urmărește. Albert. Da, uite, îl urmărește și pe Mihai. Da? Albert, ce cuții vrei? Ce cuții vrei din astea două? Ce cuții vrei? Star Trek, Paracord, Knife, Safari, Mesh, Battlefield Tested sau Navaja, Damascus Steel, Battle Scared? Te mai las un pic să scrii ce cuții vrei, că dacă câștiga primul, poate, da, vrei unul sau nu știu, al doilea, mai ales că al doilea e mai scump un pic, deci, da. Te pup, Timov, mersi frumos de 17 luni, te apropii de moderator. Stai să mă și la memes, nu răspunde băiatul ăsta. Mamă, vezi că bun ești, nebun. Vei, when you try to pick, ești nebun, bune rău mimurile. Hai că ne uităm după, bine? Mamă, e me peste tot ăla Player of the Week. Mamă, vezi că e on fire Discord după mimuri, ești nebun. Ăla asta atrag, bine. Se merita să avans stickerele cu ima acum. Bă, eu zic că da, pentru că, mă rog, s-ar putea să mai crească un pic având în vedere așa, dar o să scadă mult când o să fie alea de 0.25. Deci din punctul meu de vedere merită pe hype-ul ăsta vândute stickerele și făcute profit pe ele, mai ales că puteți să le luați la preț mai bun după, știi? Din punctul meu de vedere, acum nu știu ce să zic. Cum considerați și voi. Bun, următorul, pentru al doilea cuțit, este Valeriu Ciocan. Un nume, ok, nu puteți să vă spărați neapărat cu numele ăsta. Eu am la dispoziție Valeriu Ciocan de Instagram-ul, dacă ai cu multe puncte și de astea să pui cu spații, bine? Să fii sigur că apare. Dacă nu apare asta aici, nu pot să mă uit în chat, boys, că sunteți foarte mulți și na. Oricum ne uităm și la Vitality cu băieții. Nu se poate, românul mi-a trimis o poză când se uita la meci și omul se uita la meci cu o sticlă de Grey Goose lângă, incredibil așa ceva. Incredibil. Ce crezi că vor avea Gamerlegion după Major? Dacă bat Majorul top 10, stă la asta. Dacă bat Majorul top 10. Dacă câștigă Majorul, dacă nu câștigă Majorul, oricum top, eu zic top 14 acolo, top 14, top 13 pe acolo, depinde, că sunt multe pe care au multe puncte de la alte concursuri, știi? Băiatul ăsta n-a răspuns, trecem mai departe. Următorul câștigător este Iulian Marin. N-are să fie top 1, nu. Ideea e în felul următor, de ce zic că n-are? Tu poți să iei maxim 300 de puncte, mi se pare, de la un concurs. Înțelegi? Vitality ăștia au 925 de puncte. Gamerlegion au 161, n-au cum să ia 1000 de puncte, înțelegi? Adică poți să iei, nu știu, 500 de puncte, că ai câștigat Majorul, dar ai luat 500 de puncte. Cu 500 de puncte fac 600 și ceva, ar putea să fie aici, top 5. Ar putea să treacă peste G2 dacă câștigă Majorul, știi? Top 5 ar putea să fie dacă câștigă Majorul. Cred că iau 500 de puncte, parcă așa mi-aduc aminte că lua seria de la Virtus Pro. Mai mult n-au cum să ia, că nu mai au alte concursuri de tier 1, știi? A, mi-a dat donație Valeriu Ciocan VP sau Ciocan Vali? Cum mă Ciocan VP? Bă, pana mea părea băiatul ăla data trecută.
Finale best of 3. Bă, părea băiatul la data trecută, mă, sincer. Jaxi, poti te rog să verifici de ce am luat bani pe Discord. Nu știu, dar s-a rezolvat acum, pot să scot și... Pot să scot banurile de pe Discord, s-a rezolvat acum. Îl urmărește pe băiatul ăsta. Le scrie pe chat, da, nu știu, pana poate să fie și troll. Bă, sorry, dacă nu ți-a apărut pe ăsta pe chat, poate să fie și troll, n-am să știu, adică... Poate să dea oricine cu ăsta, chiar dacă pare că ești tu, dar pe regulă ai scris pe chat, dacă fac acum excepții, după o să apară tot felul de combinații de astea. Lasă, dacă apare mesajul pe chat, bine, dacă nu îmi pare rău, chiar îmi pare rău. Albert Gabriel. Sorry. Nu știu, pana poate să fie fake, că scopiește imediat schimbă contul de Instagram după orice de ăsta și dau și, adică n-are sens. Îmi pare rău, dar eu am spus, dacă ai Instagram cu punct și n-apare pe chat, deși al lui băiatul a apărut, dă și tu, frate, un... Scrie și tu cu spațiu. Nu știu cum am eu JAXYYTV, scrii tu Jaxy, spațiu, punct, spațiu, TV. Te vă vor să îndemnui să frumos pentru o liră. Hai că nici poate să nu răspunde, ești nebun de nu dăm giveaway până începe Vitality. E mai multe puncte ca o să s-au avut 480. Stai că ai zis bine băiatul ăla. Stai să termine giveaway-ul cu toi și vorbim după, bine? Nu cred că răspunde nici băiatul ăsta. Să vedem clanul ce zice. 13 lobby-uri aici, acum că 6 bine rău de tot, aproape 20 de lobby-uri care merg la clan. Nu cred că răspunde nici băiatul ăsta. N-a răspuns nici băiatul ăsta. Următorul, Daniel Mitran, care este și membru. Hai Daniel, să te văd. Cred că băiatul ăsta răspunde, că e membru. Care a rămas pe live. Tu la major când? Să mă joc califică la ce să le dau, să fie greu, îți dai seama. Bă, nu uitați să dați-mă și follow-ul lui Mihaiță, ești nebun, să fac și 20.000 de follow-uri, că merită, ești la final la major. Mai are nevoie de 500 de follow-uri. Chiar dacă nu vreți pentru giveaway, că nu postează, uite și tu pune o poză la 3 săptămâni, ești nebun. Uite și tu, poza asta e din 8 octombrie 2022. Pune și la așa câte o poză de an în Paște, nu e... Vezi că nu spune nici Daniel, ești nebun. A răspuns, mă, uite. Bun Instagram. Bro, mai ai 9 secunde dacă n-apare Instagram-ul. Mă rog, ai răspuns. Îți mai dau o șansă, ai. Dă Instagram-ul ca lumea, da. Dar nu e, Instagram-ul ăsta nu e. Să vedem pe mine urmărește. Nu știu pe Mihai. Da, uite, urmărește pe Mihai. Cred că a scris de mai multe ori, mă, dar nu-i apărea Instagram-ul. Cred că a scris de mai multe ori că nu. Am măcar scris cu 5 secunde mai târziu, a răspuns băiatul. Nu-l lăsa să scrie Instagram-ul, ești bun. A răspuns băiatul, a răspuns cu 5 secunde mai târziu, a răspuns în 30 secunde prima dată și după nu-i apărea ăla, că probabil spama Instagram-ul și nu-i apărea, nu mai fiți răi. Nu e corect, bine, tu nici nu mai participați la giveaway dacă nu e corect. Bă, ce român sunteți, bă, să moară Jana. Bă, frate, vreți să vă arăt de câte ori extrag și nu o să mai pic, nu o să picați voi, uitați-vă și voi, sunt 6300 de oameni realizați și șanse sunt. Cât de român sunteți, bă, incredibil așa ceva. Bun. Hai să vedem ce se întâmplă aici la... Că o să fie frumos la... Fix acum intră pe scenă. Bine rău de tot. I grew up with Counter-Strike. I got into Counter-Strike because of my brother. My life is Counter-Strike. I live and breathe it. CS only made my life forever. I didn't really know what I wanted in my life. CSGO was that answer for me. It's what I've always done. It's my whole life. Nu l-ai trecut în moped, da. Most of the things that I have in my life right now if I didn't have CSGO. Gata.
N-au intrat pe scenă, nu? Acum. E doar intro, nu? Da, acum că s-a strâns să mai spamează Iasi cu ce teorie ai avut. Îi dau, mă, Bogdane, hai, lui băiatul, las, dacă spamează, dă-i time-out, mai ales dacă am păcălit un membru. Am intrat cu 5 cânturi și nimic, pana mea erau 6.000 de oameni și de ce vrei să faci? Interviu Mihai, bă, stai seama că e acolo, lăsați-l, că vorbim după major cu el, ești bun. A intrat odată, de 2 ori mi se pare că a intrat, dar lăsați-l că i-am scris data trecută și n-am putut să intre, adică cred că face analiză la meci acum, adică se bucură un pic, dar după deja, pam, full focus pentru următorul meci. N-au intrat, nu încă. Vezi pe Discord la întrebări? Bine, hai că mă uit pe telefon. The emotions are high. This arena is absolutely packed out. And we are ready to see who the last team will be in the grand final. Bă, a scris unul pe live în timpul live-ului, dar n-am să citesc mesajul. Acum s-a terminat meciul, hai, mai faci un bully slide. Bă, a zis unul că gen, a zis că dacă te uiți, dacă îi pui soarele în stânga lui Iabi, nu face umbră sau ceva de genul. Mi s-a vrut de amuzant. Vezi că a intrat băiatul la boxe, da, l-am salutat și eu, doar că trebuie să-i scriu pe ei și dacă scriu, nu prea am cum să vorbesc cu el acum, dar o să intru ăsta live și îi scriu acolo. I-am scris la băiat, l-am și salutat, dar trebuie să-i scriu pe chat ca să vadă că i-am răspuns. Oh, atenție! Vali, ți-am explicat de ce nu mergea, bro. Deux fois dans le top 6 mondial, MVP de Major. Da, păi a fost MVP la Cluj, da. Te pup, Sergiu, te pup. You like that, Kenny? Yeah. Hello everyone. Je parle en français, mais pas de suite. So here I am on that stage. I took a decision a while ago, and I felt like the best way to do it was on that stage, on that city, in that country, with the people that follow me all the way since the beginning. CS has given me pretty much everything in life: experience, knowledge, sociability, maturity, pretty much everything. Oh, very games. So I didn't make any speech because I know I will lose my words anyway. But to make it quick, and because so I took that place here to tell you that first of all I thank you for the bottom of my heart for all the love you're giving me. And I also want to say that the way people, you guys look at me when you meet me, the way you speak to me is the biggest pride I have in my life. Because I don't even know if I deserve that, but here you are, being the people you are with me. And so thank you very much for that. To make it short, yeah, I'm retiring from competition. I loved every single moment. A venit Bogdan de la Ploi să cânte, mă? Se retrage, mă, Kenny, mă. A, gata. Gala Hagi. Se retrage acum, a zis? Da, a zis oficial că se retrage, da. Și înseamnă că o să joace la meciul demonstrativ, nu? Meciul de retragere.
Deci e clar, e Kenny conform la show meci. E mâine la 4 chat-ul să ne uităm la show meci. E clar, e conform Kenny, ești bun. E conform Kenny, ce ai? Scuze, am revenit doar pentru puțin timp, revin mai acolo, bine? Bine. What has been your best memory from Counter-Strike? AGM top 20 dacă câștigă majorul, ar putea. Dacă este major MVP, eu zic că o să fie top 20. E greu să nu fie top 20. Not my best picture, not gonna lie, but and obviously many tournaments such as Montpellier, because once again, like being friends, I know I feel like I haven't really been close to my French audience, but actually I am. So I want to thank everyone, but I will switch to French now because je suis là. E că nu eram atent, știam ce am zis. Obligé de le faire en anglais au début. Merci à vous, merci à vous, merci à vous. Ce a zis, mă, să moară Jeana? Let's give Kenny the ultimate send-off. A big round of applause for the legendary Kenny S! Are 28 de ani? Da, mă, dar ce crezi că îi place să joace la tier 2? A câștigat major, MVP de major, ce sens are? El nu s-a jucat oricum pentru bani. Adică a zis că se simte mai bine ca și creator de conținut. Obviously ready for that. Guys, on va faire un truc un peu spécial. Tous les fans de Vitality, vous allez vous mettre debout et on va lancer en légende. Un qui ne saute pas n'est pas Vita dans toute l'arène. Vous êtes prêts? À 3, 1, 2, 3. Our next semi-final is Vitality taking on Apex. And I know damn well you're gonna bring the hype! Salut! Ce facem? Câștigăm major? Asta este. Câștigă majorul și e aproape MVP. La ce oră e finala manager? La 6 e finala, la 4 e showmatch. Best of 3 finala, nu? Da, best of 3 finala, tot e best of 3, nu. Doar la IEM-uri e best of 5, la major-uri mereu a fost best of 3 finala. Schimb titlul imediat, da. Da, acum așa. Brazilienii ar trebui să se uite și să învețe cum să fie la un major. Asta intră ăștia pe scenă acum, Vitality, să vedeți ce o să fie. This is Apex. Jacob, he grinded his way to this stage before. His third major semi-final appearance, 2015, 2019, and now 2023. You can't deny the impact he has had and the experience he brings. Now he has the chance to harness it all to make it to his first ever major grand final. Nork. Yesterday was magical for the Swedish AWPer. He shone against Liquid and devoured America's major hopes on the stage of dreams. He put the pressure on some of the best, but now it's time for the ultimate test. Dacă am curat să mă joc cu unul cu el. Liquid, we saw the highest individual level of this in-game leader for the team. The preparation was on point and the execution was excellent. The dream continues even if the goalposts are changing. Each and every game is not the same.
O să fie greu pentru Apex ăștia, mă, să facă upset-ul cum au făcut Gamerlegion, pentru că cu ei nu o să țină publicul și cu Vitality să țină rău publicul, rău de tot. O să vedeți să fie exact cum a fost la Furia, o să inflameze publicul numai pentru Vitality. Stico, his best major performance ever, going further than all of his previous teams. He stands with that experience and he continues to fight for his dream here on the stage. Now is his time to shine. Let me hear you make some noise for Apex! Stai că nu te aud, stai așa că e ăsta la maxim și nu te mai aud. Hai să-i aud pe ăștia, cum intră și vorbim după, stai așa. Că dau mai încet după ce intră Vitality, dar vreau să-i aud la maxim. Ce care se joacă, vă zic imediat. Mirage, Vertigo, Inferno. Vitality. Spinks. He's no stranger to the semi-finals of a major, but this one surely feels different. He's adapted and refined himself, and he's been given the extra bit of vitality that he now needs to shine with his French partners in crime. ZywYY, the child of Counter-Strike's first major semi-final. Despite the accolades and praises he is given by fans around the world, this journey has been far from easy. Now it feels like it's all coming together for one of the greats. Full focus is needed to ensure he doesn't meet an ill fate. Apex, into the belly of the beast once more he will go. This is a man who knows how to put on one hell of a show. From star-level performances, mad fragging his way to the top of the charts, then transitioning to a leader and giving his career a restart. Dupree, to the stars and now to victory. He has done what most players can only dream of. From the first to the last, he's always giving it his all. The pressure is on, but he's felt this before. Being the most revered major champion is closer than ever before. Mie nu mi se pare rele tricourile lui Vitality. Major championships and a major MVP. He knows what it takes. He has changed lanes, switched sides and has come out buzzing. Mai ales că genul sunt la fel, adică nu știu, cred că e un pattern special în funcție de numele lui sau o chestie de asta. Că nu e niciunul la fel, adică nici măcar unul nu e la fel, nu știu. Fiecare are un pattern diferit. Is for victory. V is for vitality. Apex tare superstiție, mă, de nu ia uite-i pe ăștia, bă. Așa te bizi că n-auzeam ce ziceai. Bă, ziceam că dacă îi bați pe heroic, da, nu e așa o mare diferență cu Vitality. Dar joacă mai bine heroic decât Vitality. Ce mi se pare? Gen chiar au jucat mai bine. Zici că pui, nu mai ai suportul publicului. Asta e un pic așa. Și na, și joci și finală de major, să zicem că ești mai puțin experimentat decât Vitality. Păi nici ăștia n-au mai jucat în finală de major. E prima oară că sunt în semifinală. Plus că e presiunea pe ei că stă acasă la ei, îți dai seama. Ei au jucat versus Furia, care e, ce îți dai seama, că acolo e mai rău.
Cum îl cheamă pe ăla care a zis ăla de la Navi, de, mă rog, n-a câștigat major la Navi? De a zis, God help me and I win major. Simple. Nu Simple, nu. Zeus. Zeus. Și cu cine a câștigat? Cu Gambit. Și ăla a fost upset, gen, până... Cu cine a fost în finală? Nu mai știu. Cu brazilienii, parcă. Cu ăia de la Immortals. Parcă. De după 3 luni mai târziu au dat forfeit la o hartă în finală. Că nu s-au trezit din băutură. Da. Asta vreau. Să fim Gambit-ul. Păi da, vezi că asta e cel mai mare upset din istorie, pentru că Gambit ăia se jucau concursul la tier 1 constant, adică ei erau o echipă top 16, să zic așa, nu erau cei mai buni, dar jucau concursuri, adică aveau cursurile astea de tier 1 constante. Aici Gamerlegion ce au jucat? Un Brazil Party online cu 3 echipe de care au fost la Major, nici măcar 3. De fapt au jucat cu Astrales Cloud9 care nici nu au fost la Major și Imperial și ăștia, adică... Mi se pare că la ce au arătat, mi se pare că au jucat... Tare rău de tot. Tare rău de tot. Vezi ultimul story a lui Me? Stai să vedem interviurile astea, că o să mai fie pauză până începe meciul, cred. Da, Mihai are cel mai mari șanse la MVP. Asta, dacă nu se califică Zivu, șanse enorme, rău de tot. Dacă nu se califică Zivu, eu zic că e a lui. Da, eu zic că e a lui și tot dacă joacă bine. Sau să aibă Zivu două hărți proaste aici. Mamă, lol, Pop se uita la meci. Pop comenta peste ce ne uitam noi la meci. Mamă, e haos la ăștia, mâncați. Da. Dar a pus mie story și vreau să văd... Fiți atenți. Vitality și Girl, cel alb, au cele mai frumoase tricourile de la... În opinia mea. Uite. Tare rău de tot. Și uite, peste 20.000 de oameni. 20.400 are locația. E full acum, îți dai seama, e full și cred că au mai intrat și băieții pe ăștia, că și te-a pus și în story. Aproape, Siu eliminarea pe Șuș, 5 versus 3, mai e nevoie de 3, după ce stă bine, și rămâne doar Deses, 1 versus 4, și Gamerlegion sunt în finală la Paris! Nice, rău de tot. Nice. Cum 15.000 acum și 20 în finală. Unde stai ăsta la Comic-Con, mă? La Comic-Con. La Comic-Con. Tare rău de tot. Și așa, pe lângă faptul că se bate pentru MVP, vreau să vă zic că și-au asigurat și un check mic de $170.000. Și-a asigurat Mihaiță și un check mic de $170.000, așa, doar să vă zic că... Asigurat, nu mai zic de 500.000. Mamă, dacă câștigăm Major-ul, vă realizați ce înseamnă IEM Cologne 2023 și Blast War Final? Vă realizați ce se joace la Cologne? Cologne are cea mai tare scenă aici de bună. Și mă rog, Katowice e cel mai tare public. Și nu mai zic de staturile astea mici aici, că e peste Zivu aici. Și cu mai multe hărți jucate aici, ceea ce e mai greu, că na, e greu să faci constant peste 1.40 rating. Ia uite. Vedem acum ce joacă Zivu. Când se dă pe chestia să dau 2x, bine? Cât ia din 170.000? Bă, cred că o se împartă la 6. Fair point. 170.000 împărțit la 6, undeva la 27.000. Cred că mai pierde vreo 7.000 din taxe, cel puțin. Cred, nu știu că și că sunt taxe destul de mari. Cred că 20 ceva de mii, cam așa. Nu știu că sunt taxele în Spania. Și la... În Spania, în Franța, pardon. Și stickerele, zicea Cheniescu, că se așteaptă undeva jucătorii să ia anul ăsta undeva între 150.000. Acum, na, nu știu dacă aberează sau știe el ceva. De jucător? Da, de jucător, da. Gândește-te, mă, că gen efectiv se face jumate-jumate. Valve ia jumate și restul dă toți la echipe și la jucători. Și se strâng mulți bani. Dacă s-au deschis 40 de milioane de cutii luna trecută, la un calcul simplu.
costul contează. Contează în ce capsule ești, cum ar veni, dar ideea e că dacă bați majorul, iei 500, 600, 700 de mii de ceva de genul ei, adică dacă câștigi majorul, pentru că se face cutie specială doar cu tine. Da. Și îți dai seama că acolo a plecat banul la mult. Și dacă e și MVP-ul turneului? Nu cred că mai ai bani în plus la MVP, dar cred că pleacă niște contracte de imagine, niște de-astea, știi ce zic? Nu mai zic de oferte. Nu mai zic de oferte, că Munstur nu câștigă, bă, cred că se împarte la 6, nu știu ce, cum are Munstur. Are și el probabil bonusuri și chestii în funcție de, dar nu știu exact cum funcționează. Hai să dăm 2. They have great preparation. We heard Cuban say that they really didn't change too much of what they were doing for Vitality. I say that's BS. I say that's completely BS because every single vlog I watch from Apex shows all the anti strategy they put into every single team. And so I think he was sandbagging that interview just a little bit. And I think that Zonic though, there's no coincidence and it's not by chance that they call him the GOAT coach. He saw right. E bine să pierdă Vitality 10 cu apă finală, ar fi lux, îți dai seama că susține publicul cu ei, e tank. Ar fi cel mai bun traseu posibil. Auzi, da, Apex sunt ăștia de... Ai pus tu tweet-ul ăla cu avionul și după aia l-ai șters că aveam un meci? Da. Let's go. Da, a pus tweet-ul ăla că au suferit ei și după care au făcut ai mei pe Discord, pe memes. 500 pe scaune, dar jos sunt vândute multe bilete pe teren. Nu, mă, nu. Locația pentru evenimente are 20.500 cu scaunele de jos. Tot cu scaunele de jos. Asta are locația, 20.500 de bilete plus staff. Na, să fie 21.000 să zici oameni acum. Ba, da, e și organizația, aia zic. De-aia am împărțit la 6 plus taxe plus organizație, zic că ia vreo 20.000 Mihaiță. Da, cum o să apară pe server acolo, finalist? Incredibil, mai știi că speram că ziceam că apare quarter finalist. Da, adevărat. Băi, frate, băi, ireal. Ne bucurăm la quarter finalist și acum când dai tap că el apare finalist plus Paris Major, sal. Mai super rank, ce vei suferi. Ia vezi aceea schemă, contact B. A, da, e singur zivul ăsta la B, că le trage bine. Uite unde se uită, mă, fii atent, se uită după smoke, n-a poftim. Does he start with a bang? The woo, ready, present and correct, and it's Zywoo with the feed to start. The chosen one is here. Nu prea bun ăsta, mă, să moară, mă, să numărul 1. But Stico and Nork, they're not quite done with this. They didn't read the script. They're not supposed to be Stico cu Nicușor 7. Op, atenție. Lays another to rest. Magis now watching. As it's up to Dupree and Spinks, this unlikely blend of Counter-Strike styles, nationalities. Dupree should have this and delivers. And Stico already a double. Is there anything more? It's not to be! E greu un pic, băieți. Ability to open and experience to close right there. Zywoo and Dupree combine, and this is beautiful. If you're going to target Apex's bomb site, and I'm not talking about the team, I'm talking about the player, you can put Zywoo here as a trap card. Look at this, just dancing with him and doing what he does best. That's one way to kick it off here for the French. Felico here from Apex. Just a couple of upgraded pistols. No full investment, going to bring the 47s out into the next. We're just going to be going through the paces right now. Ăsta al doilea. Dupree actually starting over towards B here in the early gate, so something to note. Oh, there you go. We need to keep our eyes on this. We haven't seen Vitality play Mirage. They haven't had to, right? It's been easy for them. They've played 6 maps, 4 series, quote unquote, with a couple of best of ones in there. And they haven't needed to play Mirage. They played Nuke, Vertigo, and Ubis, undefeated on all of them. Their first test here on Mirage, and this is a map where Apex 16-0'd Greyhound. It's a stark contrast in crowd as well as opponent. But that's the thing, Apex has been the B defender. Now, on the pistol round, he was playing short. They had Zywoo back at B. Now Dupree's at the B side. He's normally the B defender, and Apex is over towards A. So let's see how this unravels into the gun round. The run boost, as they're going to mop him up here. Zywoo with another few. And there it is. 7 cu 1 după 2 rând ăsta, băi. Opriți-l pe robotul ăsta. 7 kills, 2 rounds. Opriți-l pe robotul ăsta aici de bun, că n-ai, e greu cu ăsta. Boys. His first semi. Boys, hai să lași un pic pe lau, dau un pic alt tab, că și-a pierdut la o cont de YouTube. The perfect team around him. I'm not just talking in the server, everything to facilitate and enable him to blossom and bloom.
into a very special individual. A little tech time out here, gonna get the microphone sorted, but that's Kixon on your screens. Yesterday, a performance that I don't think anybody knew he had it in him. Yeah. And maybe Kixon himself. But that was some fantastic Counter-Strike out of the young lad yesterday. I mean, okay, put yourself in the shoes of Apex right now. The team or the player? Boys, dați și voi retweet la asta, la lau. Să-l ajute și pe YouTube să-și recupereze contul înapoi. I-au dat strike la 2 conturi. Mamă, la fix am dat alt tab. And then, not only that, you know you're up against ZYYY. You know, this fabled name, this untouchable god. Nu, în general. And already in the first 2 rounds of Counter-Strike, you've run into him, and he's got 7 kills. Yeah, sure, Eco Cobra, 7 kills, 2 rounds, and already you're sitting there going, okay, so he is here. But this is the thing, and it's not just ZYYY. Obviously, you'd want to try and avoid him in every round, but the key to Apex, especially in their win yesterday against Liquid, they were not afraid. Bro, mi-ai donat 2 euro, bro, am dat câte 2500 de dolari. Crezi că am vreo interes să te păcălesc pe tine dacă ai câștigat un giveaway? Am spus clar, dacă n-apare Instagram aici pe ecran, n-am ce să fac. Putea să fie oricine altcineva care să-și pună Instagramul la stories. Înțeleg că poate erai tu, dar dacă eu vorbesc ca prost aici ca o mară hodorogită și zic clar, bă, dacă aveți Instagram cu punct, vezi că e posibil să vrea nightbot-ul când dați mesaj ca link și scrieți cu spații. Dacă tu n-ai făcut, te-ai conformat și nu ți-a plătit, ce vrei să fac eu, bro, acum? Stai să mă înjur, să mă dă să stau să mă cer cu tine pe aici, nu spune bine. Nu mai participa altă dată, nu te mai uita pe live, dar ce să-ți fac acum? Yeah, they are changing things. I mean, we heard it from Sonic. Counter-Strike is more mental than ever. I'm just making sure I've done my prep properly. I've gone back and sliding through. Well, I'll keep hold of the reins because Stiko, he's poking and prodding. Dupree on B, good for 1. Stiko, though, he did avenge elsewhere on A. Magisk now down again. Do that Stiko AK. Încă comentează Pop? Te pop. This would be an optimal place for Apex to post their first round here. This mismatch of Counter-Strike players from around the globe have pushed the limits of what many considered possible. They're going to push short here. They're going to scale up short. Spinx is about to take a fight. So boosting window. Yeah. We'll have to consider this at some point. Kixon. E bine s-a mișcat lei down de aici. They're boosting and Spinx is going to catch two. Great start. No possibility for a rebuttal. Ce bine s-a mișcat lei down. Mamă, l-am luat pe atenție. And Stiko onto Apex. Hold your breath. 30 seconds. A 2 versus 4 immediately equalized. And Dupree, he's next on the scene. Brought out Spinx on range. Smoke wasn't up in time. Kixon down. Bomb lost. And Stiko doesn't have the health for this. He's already started so strong. Dupree's aware. Look at him here. And the sound cue will have been noted. Dupree should have a pretty good idea where Stiko has gotten off to in the time. 15 seconds. Might just have to be the save here. And that's going to be it. 3-0 start right now. Hot out the gates. Yeah. And Dupree, good catch. E greu, mă, cu publicul, ce vrei? E greu cu publicul. Of our trip to Mirage. So having all those individuals online as we get the engine rolling. E greu cu publicul, dar nu e imposibil. And you think about vitality. No one has been able to take a map off of them here. Do Apex really have it in them? N-ai ce să faci, n-ai ce să faci. Pana mea, dacă ești bun, câștigi versus public, n-ai ce să faci. Bine, aici ideea e că sunt și underdogi, să câștigi versus public e greu. Today, can they get shaken? Can they get tested again? Or will they be screaming into that grand final against Gamerlegion? Yeah, you heard me right. Așa o să fie și Gamerlegion mâine? Nu, mă, pleacă toți acasă. Dai seama, din păcate, și fie exact la fel mâine cu Gamerlegion. Mă dați seama. Păi ideea e singurii francezi în un turneu Apex și cu ZYYY. Pe lângă asta, ZYYY e și pretender la MVP, are statistici imediat după Mihai și are și cel mai bune staturi anul ăsta, adică îți dai seama că ar fi încoronare pentru el să ia și major-ul, să fie și shutdown în același timp. E și presiune mare pe ei. Bă, nu contează că nu o să ține nimeni cu ei, frate, că te ajută publicul în anumite scenarii, sunt situații în care nu te ajută publicul oricum, adică n-are ce dacă pierzi entry-uri și de asta n-ai ce să... Wow, bune. Nu aud neapărat publicul, simt așa niște vibrații, au căștile alea care au antifonare de asta, au o tehnologie de aviație în ele și au antifonare foarte bună. Dar tot se simte vibrații, îți dai seama, se aude un pic, iau și niște iniruri, adică... They're starting to pincer in. It really hinges off of Stiko. Has he got what it takes up against Dan Madisclair? Apex se cam așteaptă la ceva.
Flash great. Hasn't found lethality. No response. No, it's only one. Spinks denies and it falls beautifully into place. Jacob should be a dead man. Spinks secures it. E motoră și harta lor, Miraj, adică e harta lui Zilu, Apex. So this is huge already. We're about to move into the second gun round. And this is still the feeling out stages. But the individuals of Vitality, they have come to play today. They're hitting some shots and even stunning the legend right there, JL. Asking the question of what from ZywYY's AWP as he finds himself over Ronaldo la Bayern, punch in a couple, n-am back into these AKs. Dar nu cred că au zis să mai scoată că nu sunt interesați și anul trecut, nu știu ce l-a luat acum. Looking hot, ZywYY smoked off, fires a shot. Alerts them to his position, but Apex is playing connector. N-are sens, adică am mai zis odată că nu-l vor, de ce l-ar vrea acum mai Messi la ce face sens, da. Gets away a little unscathed for 70 damage and Spinks is the first in the feed. Nor gives something for Apex to work with, looking for their first round. Jacob, caution to the wind and into Apex, can't find a second. Kixon maintains. That's an advantage they have to hold on to now. Still very divided. Are 10 cu 2 da, mă, îi sparge cei. We'll look to reunite and commit. Kixon has key real estate here. He can kind of just stay towards vent room. Nort can work up connector. JL's going to grab the bomb and join out with Stico here. Nu stau neapărat rău runda asta, să știți. Has now floated over towards this Intra, sunt 2A, ei Dupree aici ar poate să facă ceva. N-au nici foarte multă utilitate. But Dupree can try and bait for him. It's all going to come down to the timing. And look at ZywYY transitioning over now as well. Yeah, they got a good idea of what's coming. Still no direct contact. Sound cues plenty. And Magis looking for his first frag. Oh, he denied and not built upon it. Ei nu asta 1 la 4 sigur. But that might be all they need. He's doing it all. Mamă, dacă îi trăgea și lui ăla. He is such a threat. He is terrifying. Studiază la coare că mâine cu balaurul ăsta cred că te lupți. Păi de capul dacă vă tapă la cor. That's a big one spinning on a dime. Great response there. A good round for Apex to draw back here. Mă, intra și în cap direct. Put this one together, that is going to feel good. They'll get there first. You can settle those nerves. Remember the experience. Mamă, se simte, știi cum se simte zivul ăsta? Apăsă rău final boss să mor, ai trecut de el. Se poate orice. They can still thrive and a boost, the push is coming. ZywYY once more. He is not happy with flying high, 12 frags already. Got to call that off. You can't re-aggress once the AWP notes your presence. So the aggressive mid maneuver hasn't been capitalized on. Apex haven't taken space across the map here to try and punish the extremities. You can see now Vitality have to rejig their CT setup. All these little pieces can constantly moving as. Ce-au făcut, mă, la banat Anubis, mă, Apex? Sau nu joacă Apex Anubis? Că nu mai țin minte, la banat Anubis oare? Că nu de nou ales Vitality Anubis sau? Că de obicei ales Anubis și acum au ales Vertigo, ceea ce mi se pare surprinzător. Parcă au avut un pic de derby cu Into the Bridge, o Vertigo. Vezi că aici cred că se băga Dupree, ești nebun, dar s-a inflamat publicul, s-a dat în spate, mă jur. Apex still. They've gathered ground and it's Kixon to take some contact, loses out to the farmhouse. That's big from Apex. Loss of their leader. And now needing one back is Jacob traded. Time we capture from JL. So strap in, the bomb's on its way. Don't forget about Dupree. Yeah, we'll keep our eyes on that one. The Dane working on some rather brutal pain from behind. Stico onto Spinks. Magic's gonna live. He has to live. Buy time for this flank. They're gonna hunt him down. Survival integral. Holding on. Still not planting. Dupree's got his knife out. He's coming for you. He's coming for you. And it's up to Magis just to live. To continue to distract. Did it, but still. They're not ready. They're not ready. Dupree. He's got the pedigree. Nork doesn't have the time. Has to plant safe. Does he get it in time? Dupree. Trajectory. Good. Half health. 2 bullets to the body, all he needs, Nork the AWP, only one! Can Apex string together some rounds? Does not think so! Experiența aici, are și vreo 4 major-uri câștigate vorul ăsta, e singurul jucător din lume care a fost la toate major-urile Dupree, singurul.
Cannot get back-to-back rounds. Mamă, ce storyline ar fi pentru Dupree ăsta să câștige ultimul major în condiții în care a fost singurul care a participat la toate. Dar le strică Mihaiță, mă, toată distracția asta, azi știți. Good heads up play there. Dupree catches Sneeko for free and then Nork just dancing around the boxes. Da, Mihai are asigurat pin sau finalist, da. Oricum, într-o oră, cam așa, după ce se calmează toată treaba sau ce, intră pe live Mihai, vă zic eu. Așa face pe fiecare meci, o jumătate de oră intră pe live. Still early days here, but they've still got them on the ropes, Apex. Look at the buy. Magic into an MP9, a famous for Apex. They can take some mid-control, it's Jacob. Need to get him activated as JL. We've seen this trick before on the ledge, looking for the fight and spots the leg. Still dead. Magic sent to bed. Bă, dar ce băguită-i ținta lui Zivu. E băguită ținta, vedeți? Se vedea ținta că era în perete de el, de fapt avea ținta în altă parte. Tucking in. Presence above, presence in front, and the big fight for Jacob can't handle Dupree. But look at the pressure, no bomb, sure, but if they could just find one more, Spinks is gone on the floor, and now Dupree and ZywYY. What a legend. For very different reasons. Sneeko onto that bomb retrieval. They've got plenty of time to slow this one down. Yeah, this can reset, but look at Nork again. He just understands that they need this real estate if they want to be able to get the bomb down. So aggressive in the face, being waited for Dupree. Regrouping now with ZywYY. The two of them have a bucket load of nades, but the HP is not there for this. Bogdan's Law comes into play. ZywYY on the rifle. He can rock it. Can Dupree contribute on the AWP? And insane! Yes, he can! Cancels the bomb plan. Lurk smoke here, they can play around this. That's scary for the boys of Apex. Sneeko, JL, what can you do? Dupree's low, they want to bring the fight to them, but this all hangs in the balance. Perfect from ZywYY. What's back? JL, have you got it in ya? He could, but with 3 HP, they're both hanging on by a thread. One bullet will do it. 10 seconds, it doesn't matter, JL! Vezi că luptă și băieții. Nu e chiar așa. Needed more from JL. Nu e chiar așa. Alongside of Jacob here, but that is a massive round from him. A huge round, and this kid's got a personality on him. He's going to run with that. As the second round for Apex will come through. One of the factors that fed to this was JL's heroics here. He was able to isolate a lot of these fights. You can see that shot that Spinks, an absolute blinder right there, and then just whittling them down time after time. Great clutch here, under pressure. Good start. He's on his first major stage, his first major ever. Same as Kicks and same as Nork. Those faces just as grace your screens. Takes down a man who has won 4. That one's going to feel good. And it's going to steady some of the nerves here yet again, because now you've bought yourself a bit of a buffer. Vitality should be just down to a couple of pistols here. Looks like they're going to light by with some... Ooh, wow, they're going a bit heavier than I thought. Don't worry about light by. This is almost a shove all in. A little bit of residual cash left over for ZywYY. The man who screens get out the when he can. You can see here, 15 kills, 5 deaths, 179 ADR. Well, let's see what he can do with the hand cannon. This is where Apex have to be able to close out against început alergia aia de mai la polen sau la ce e acum la puful ăla din The Plop, la mai multe chestii. And so it all hangs on that opening. And silence falls in the Accor arena in anticipation. Can Vitality subvert the expectation? Vezi că e bine rău aici pentru Apex, dacă câștigă runda asta, îi bagă în meci. Round taken procedurally. Îi bagă în meci runda asta pe Apex. O să aibă meci greu rău de tot Vitality, chill și să aibă meci greu rău de tot, greu rău de tot. Starting to gather their forces, they've got a full 60 seconds to work this puzzle out. Vitality looking for the opening. Mamă, dacă trece și aici, never mind. Atenție, pleacă rachetele. And Apex starting to fall and wobble. The tailspin now is getting worse. ZywYY in the spine of JL. And Jacob alongside with Nork is going to have to try and resuscitate hope here. Mamă, crezi că îi trage și al doilea. And it's all on to Jacob, the man can clutch. And a triple to stabilize and save face. Oh, Dupree's lost him here. Dupree doesn't know where he's gotten off to right now, and Jacob, silent as you like, quietly making his way into an open bomb site here. The bomb will go down, and Dupree, nothing he can do about this. 40-second timer. 1v1. A 5-7 versus an AK. Jacob
nerves. Oh, but he holds on and he saves Apex there. Uite mă, vezi că și te ajută publicul aici dacă ai să fii... Norwegian says no. Dar nu-ți dă ul. No, you're not going to rob that one away from us. Now, consecutive rounds here will have to be the eco from Vitality. Like they forced him with those deagles, the armor. Hasn't left them in a position to go for any type of a buy here. Dacă avea o limită de buget, ce îi face să roage probabil sunt sus. So Jacob trades back, takes down ZywYY, and then still has the whole task. Is desperate from Apex trying to pin him down. Dacă n-aș avea bani, dacă aș avea bani doar de G Pro Wireless, mi-aș lua supele de Polix. Unfortunately, in that scenario, there's not a whole lot you can do. Ooh, there's some chip damage. This one should just be a walk, a stroll. Mamă, IME are cel mai mare rating înainte de finală. Dacă faci spectacolul în finală, poate să aibă cel mai mare rating de la orice major. Timpul a avut 1.47, Colz de la 1.40, Premium 39. Wow. Wow. Pleacă niște recorduri, da. See the potency. They are going to continue to try and set ZywYY up. Drop to Deeg and looking for damage. Just trying every trick in the book here. Dar ce face Ziva aici? Face 40? This is good stuff from Apex, right? They're slowing the tempo of the game down right now. They're having these lighter purchase rounds played on their own terms. Going through the paces, using their utility on point. Like that from Cuban, he understood. You're up against it. 10,000 fans, home crowd advantage, one of the best Counter-Strike players in the world. And this is Apex, the plucky underdogs, as they continue to rip open some heads. Jacob snaps to ZywYY. Has to clear this out though diligently as he does get peppered down. Another one landed into Kixon's head there. He will fall as well. I know there's two more. Oh dear! Oh no! There's no way! There's no way! Nor can Stico have the hold. Dupree's got another. Ce faceați băieți? Ați avut un pic de eco? Mamă, și scapă și Magist ăsta. Ce se întâmplă băieți? Ați vezi și voi un eco un pic? Nade looks good. Not quite. Spotted them both. He's ready for the fight, perhaps on the Mac 10. He can find more. Running him down. Apex pushing the limits. No bullets. Has to use the Glock. This is uncomfortable. Apex overextends. 15. Dupree. Oh my God. What can you do? No. With the Glock, no less. Saves them against the eco. They did everything. Everything right, but Stico, he disrupts. Clutch after clutch here for Apex. Deja simțiți finala? Easy one. They're meant to pot this one in. I can't believe it. Simțiți finala deja sau mi se pare mie? Pulls out the Glock. Just making him look silly here. Oh. All right, well, that one means a lot. To win a clutch like that, you're going to be very, very happy if you're Apex to have survived by the skin of your teeth. And that's miraculous. You shouldn't be getting away with that. And Mytha, he knows that too. It should not be that close in that type of a round. Okay, sure. Exactly my thoughts as well. Apex is just trying to make sure they can shake that one off because you can't help, your mind starts to wander. The demons in your brain start whispering. You could have had that. And they've still got the lead just by one as Vitality do get back into the guns. ZywYY, 17 kills, the next closest in the server after that clutch. Stico with 11 to his name. And these clutches might be worth their weight in gold. If it's the only way Apex are able to grab rounds, it doesn't matter. This is it. You win, you're in that grand final. And we will have one for the history books. Gamerlegion await. ZywYY starts towards A. Well, he has shown up so far, Chad. Come on, Alex. And they're walking towards him. Ooh, what? Whistles past the shoulder too. An uncharacteristic round out of the woo. And it's going to punish him. He's gotten away. Apex extends through the smoke and looking for the trade with Jacob. Good for it. Into the 4v3. Hanging on by a thread though, Jacob. 4 HP. That bomb won't go down yet. Nork to maneuver through. Spinks and ZywYY to disrupt. No armor on the move. And look at the angle. Dupree perfect. Jacob in trouble. Going to be run down. Mamă, ce bine s-au bătut aici. Totul a plecat de la play-ul lui Dupree care s-a băgat prin mall acolo și s-a făcut fade la smoke. It falls. Once more onto Stico. It's going anywhere. 6-2-4. Yeah, that's a really worrying round right there with the number advantage and just Nork getting caught off by the fade of that smoke. You can't be flubbing these. You see the smoke fade. Dupree's like, thank you very much. And I think this is just going to back up what we saw happen in the previous two rounds, where it was lighter buys and they had to convert 1-on-3s. Well, those issues are going to hurt you a whole lot more when the guns are out, and that's reflected in this round. Look who's here. Oh, simplu, mă. And he's of course simplu, the king, gata.
Acum sunt numai ochi și urechi. Bă, mana mea. Bă, teoretic, dacă stai să te gândești, am luat drepturile pentru challenge, pentru RMR, Challenge Stage și așa. Adică, ideea e că au vedere că se calificase Volta Legend Stage și Mihai la... Challenger era clar că o să avem multe meciuri cu români, știi? Că, na, era și Volt, era și Mihai. Acum că ajunge până în finală, îți dai seama aici. Oricum. Bă, eu v-am zis, nu vreau să par aici că sunt eu marele martir și că am făcut un gest frumos sau ceva. În primul rând, am spus, să zic sincer, am făcut-o pentru mine, pentru că n-am văzut niciodată un major cu drepturi și tot timpul ne-am uitat pe GoTV sau ceva. Și în al doilea rând, cred că putem să ne bucurăm împreună. Dar vreau să vedeți ceva, să ziceți că, domne, fac asta doar ca să ziceți voi că am făcut o chestie sau ceva, adică... I guess everybody's happy. Likely a triple. And hang on, we did lose Zywoo. Oh, Kixon! He throws it over the fence. Says go and get it. Yeah, being very fiscally responsible here is Kixon, and that's going to be it. So gets a kill, denies the AWP. Ai văzut TikTok-ul Vitality cu filtrul la cine câștigă managerul, l-a făcut zivul și e și Gamerlegion? Da, la e random, îți dai seama filtrul. Bă, nu știu ce se întâmplă, că e un punct de vedere foarte bun. Vitality deja calificată la Colon, dacă bate Gamerlegion... La podcast cu Lau și mi-a zis Lau că în maxim 2 ani rămân să știe majorul, vine și că Mihai final ar fi tare rău tot. Oricum o să chem pe Mihai la un podcast și o să vă pun pe story întrebările, știu ce trebuie. Dacă spunea cineva, mi-a zis mulți că o să fie Mihai în finală, mă, inclusiv ieri. Sincer, n-am crezut, pentru că... Nu știu, mi se părea ireal oricum. Mi se părea, nu știu, că... Nu știu, mi se pare în continuare ireal, adică eu nu sunt conștient că mâine o să joace IME finală. Nu știu dacă realizați chestia asta. IME Locul Magist, nu mi se pare că are aceleași poziții. La ce am văzut eu până aici, mai degrabă are pozițiile lui Apex. Da, o să vedem, boys, o să vedem, că depinde foarte mult de niște chestii de la... Bă, având în vedere că tot anul suntem parteneri cu SL, mi-ar plăcea foarte mult să se ducă Mihai la echipă de tier 1, pentru că, uite cum joacă acum regalii la OG stand-in. Dă seama, să avem un jucător permanent sau chiar doi, poate cine știe de ce ofertă să mai primească și regalii dacă joacă bine. Ar fi tare să avem doi jucători permanent acolo, pentru că mi-ar plăcea să mă uit la competiții, știi, să-i susțin pe băieți. Not in a hurry, but they might be now. Apex caught out. Spinks, however, on the double. Spinks. No, dar vin la din pala, nu se așteaptă. Overextends into him, leaves us on that 2-1-2. Bomb on the floor as well. Stico again. I can't believe it. Low HP. He's repositioned and it's worked perfectly. Stico. Bine joacă Stico, bro. The man of the hour for Apex. He has been monstrous. Ia, bro, te-ai vrut să venir? Nu, o să știe. Depinde ce hardă se scoată. Mai nu se știe exact. Chiar nu se știe. Mie locul care la FaZe? Nu, mi se pare că are același roluri. La FaZe nu e problema de jucător, mă. Din moment ce au câștigat Grand Slam, e clar că echipa are absolut tot ce are nevoie. La fel și G2 sau așa, adică nu mi se pare că ar fi probleme acolo. Yeah, one of the most humble and genuine in Counter-Strike is Stico. They've bought here Vitality. This half could change. This half could change a lot. It hangs. Da, ar fi tare rău de tot. Ar fi tare rău să bată Apex, sincer. Ar fi tare rău pentru că dacă bat într-adevăr toată are nu o să fie Gamerlegion și contează mult să ai publicul de față ta. De partea ta, chiar contează mult rău de tot. Really important purchase here. They have to get a lot of production out of this AWP and rifle. Bă, terminați-vă cu echipele astea din CI sau ce am explicat, singura echipele la care ar putea să ducă jucătorii români în general, nu doar IME, în general, sunt echipele astea internaționale, care sunt mai multe, sunt din ce mai multe. Adică s-au spart Astralis și au plecat Dupri și cu Magi și au făcut pe internațională, cine știe, dar la Navi mi-e greu să cred, sincer, chiar mi-e greu să cred, pentru că nu... Ce le faci el? On the trigger and Jacob the same. Apex running in. Come on now. Zywoo now just has to play a very different He's lost it. Okay, this half just got a whole lot more competitive. Minus Rain plus Simen, nu știu ce poziție joacă Rain, habar n-am. Dar Rain joacă bine, mă, nu se pare că ar trebui să facă schimbări. Dar același timp, dacă nu te invită o organizație asta foarte puternică, nu știu ce să zic. JL has activated as well.
Că și Nip, uite, are internațional, dar mi se pare că e așa foc echipa în 12 kills punctul for ăsta. him, Jacob. Ever since we said JL and Jacob's name, they are both in the server now. Mirage e cam city-sided, da. This is to tie things up. The orb brings out. Don't forget the last eco chat. But even still, that was mistakes from Apex. You know, it was Vitality capitalizing on those Bro, trebuie mistakes. să te uiți pe fiecare colecție în parte. E un site, se numește CSGO Stage, care are doar, nu e reclamă, să că site-ul ăla nu vinde nimic sau ceva. E un site pe care poți să intri, să vezi fiecare colecție în parte și să vezi skin-urile din colecție, știi ce outcome-uri poate să stea. Să vezi acolo că dacă te uiți să vezi că în afară de Mirage, Ancient, Anubis și Vertigo, restul de colecții, gen dacă spică cel mai scump skin, costă 300-400 de euro, știi? Ceea ce oricum e șansă mică să spice ăla, deci alea, na. Mirage are skin-uri frumoase, poate să spice Deagle scump sau AVP scump și așa, Vertigo la fel are, Anubis, colecția nouă, poate să spice M4 la Ioforus, iar e scumpel. Cum zice, mai e Ancient-ul care și aia mai are niște skin-uri destul de răruțe. Dar cel mai worth mi se pare Anubis și cu Mirage în punctul ăsta. Așa văd eu lucrurile. Atenție la runda asta. He can get anything more here. Not a penny spent. A USP and a flashbang. And a missed shot from Nork. Good God. They're giving him chances. They're letting him chase. They're letting him work. It would be a 10-second defuse. You can't win this. It's impossible. Don't worry. Ținea bine ăla. Because 7-7. Dacă câștigă mâine Mihai, o să le bagi în joc și autografe în Champions. Da. As he was running away to make sure that Zywo couldn't get a rifle. That's actually very nice. Să pe cu Major, n-am nicio idee, bro. Exactly, like, well, the death, not so much. Nu se știe, hai să ne concentrăm pe mâine pe finală, nu pe cine o să vezi, că există șanse foarte mari să-i mărească salariul și să nu plece nicăieri. Adică de ce nu se poate la în calcul chestia asta? Poate efectiv să nu plece nicăieri, să dea un salariu suficient de bun și să nu plece nicăieri. Dar nu se știe. Dacă Vitality câștigă Major-ul, să vând pe stickerul gol pe care l-am sau... Nu știu, chiar nu știu, bro, nu am urmărit piața de sticăre. Mie mi se pare că toate stickerele o să scadă în momentul în care o să bage reducerile alea de... Când o să bage cu capsulele la 0.25. Când o să fie asta, nu știu, că n-am urmărit piața de sticăre în general, adică... Nu stă așa fier pe sticăre în general, adică... It's been a project, it's been a process. And their rise to power seems to be peaking at the optimal moment. Mid here. We're back in game. Last round of the half. Who will lead with the edge? Gets nades to the face. Yeah, avoids a lot of damage there. Apex is pushed. He's not going to follow through with it here. Kixon's got top mid control. A lot on his play. Jail as well. He's been smoked off. They mollied him back. They're trapped. They have to evacuate. No one was actively holding on top mid, so... Well, Apex wins mid control. Right. Vitality started forward. They wanted to fight. They got flushed down. Apex didn't get away with any of his plays towards the underpass position. And now they can work here. Will there be a reaggress? Spinks, Zywo, window. Apex coming connector. And they're going to flash, fight, and frag. Kicks him down. Big one back. Looking for a response, but Jail doesn't have the health to work for it. Bă, repet, nu știu ce tot vorbiți de schimbări sau ceva. Nu e bine să arunci tot timpul jucătorul care are staturile cele mai jale, pentru că voi trebuie să înțelegeți că Pisac ăsta câștiga runde super importante și a făcut treaba bine în multe situații. El nu joacă poziții de superstar și e greu uneori să ai impact pe pozițiile alea. Adică, na. Întâmplă aici, doamne. Îi cocoșează Apex momentan. Deși câștigă 8-7 Vitality aici, na. A fost 5-0 sau cât a fost? 5-1. Pentru Vitality, da. Da, adică n-are poziții de-astea de superstar sau să se facă setup-uri pentru el și chestii de-astea, știi? Și atunci e greu de crezut că... adică, na, nu mi se pare că sunt prea mulți jucători care joace pozițiile alea să aibă staturi foarte, foarte bune, adică legit chiar nu... Bă, nu știu, zicea cineva că Virtus Pro aia când au câștigat Major-ul au primit mai mult de 500 de puncte. Eu am zis că dacă Mihai câștigă Major-ul ajunge top 5 în lume, pentru că ar trece peste G2 cu punctele pe care le avea acum, știi? Acum nu știu dacă câștigă mai mult de 500 de puncte, n-am nicio idee. Înțelegi?
Bă, nu știu, mie echipa asta mi se pare că gen, când joacă toți bine, e echipa foarte solidă, adică e evident că de asta au ajuns în finală la Major. Nu e vorba de, adică nu înțeleg de ce discutăm noi despre schimbări sau ceva așa, suntem prea români să mor, nici să s-a jucat finala și vorbim unde să plece Mihai, unde să alea, poate rămâne aceeași echipă. Nu văd de ce e rău asta, adică nu sunt foarte multe echipe, din moment ce tu ajungi în finala la Major și ai șansa să câștigi Major, nu sunt atât de multe echipe bune la care ai putea să te duci. Că dacă tu ești de echipă top 20, la cine te duci? La NIP, că e organizația mai puternică, dar echipa e jale sau la cine? Înțelegi ce vreau să zic? La Astralis, frate. Am citit pe Twitter. Ba, depinde, că e și vorba de proiect în sine. Că crezi că poți să faci ceva cu un proiect și vei FaZe a trecut prin 15 variante până ajungi la băieții ăștia. Cine? Și FaZe a fost la fel. Nico a plecat la FaZe. Nu înseamnă că nu poți să pleci la echipă doar pentru că... Da, da. Gen Mauzea nu câștigau nimic, FaZe ăștia erau contenders la concursul sau ceva. E o diferență un pic. Stai, când vorbim de parcă până acum e al 7-a finala de major pe care o joacă Mihai. Bă, Zelea cu dragul, trebuie să înțelegi că eu mai iau de mentalitatea asta că mi se pare greșită. De ce discutăm noi despre la ce echipe ar putea să ducă Mihai? Sau pe cine ar trebui aruncat în echipă în condițiile în care joacă finala la Major? Vă realizați, este finala la Major în punctul ăsta. De ce discutăm noi de echipe și de asta? Normal că e mentalitate de români și nici gândește-te cum ar fi acum să fie orice echipă românească, da? În... cum îi zice, în finalul la Champions League și noi înainte de final noi ne apucăm să zicem da, păi ar trebui să mai vină un fundaș acolo și tale și să ne uităm la meci și după vedem ce și cum ești, că oricum cel mai probabil nu se întâmplă nimic din punctul de vedere. Dacă știi Major-ul și ajungi top 5, top 6 mondial, îți dai seama că o să rămână echipa împreună, adică mi-e greu să cred că o să se destrame echipa. Păi nu, singura variantă în care game-ul se schimbe dacă ești unul care din 3 primești niște oferte foarte bune. Acum dacă spune unul 50.000 pe masă, nu știu dacă... Nu știu ce să zic, nu sunt prea mulți jucători în lume care să aibă 50.000 salariu, nu prea vin ofertele astea așa de 50.000. Plus că probabil și Mihai după Major-ul ăsta o să primească un upgrade la salariu. Deci... Ia, zi Tibi că tu ai fost patron de echipă. Ce? Îi biți bine 50 de euro pe masă la... Niciun ban. Niciun ban. Și un Taco Bell. Era de așteptat. I'm pushing B short, boys. I'm gonna fight ticket. On firebox. Joga mi, boys. Joga. Auzi, dar nu există nicio variantă în care echipa rămâne așa și continuă să joace. Stai un pic, să mă știu. That's for City. Yes, up. Nice! Sit down, people. Nice. Aici sunt doi danezi, nu? Magis și cu Dupri. Da, doi francezi și israelieni. Wow. Păi este mentalitate negativă, păi cum adică înainte de finală, mă, ești, du-te, înainte de finală, tu vorbești, oamenii după ce vorbesc să-l arunce pe Isaac. Ce legătură, de ce ne concentrăm pe chestia asta? Ești de bun loc să luăm lucrurile pozitive, nici s-a jucat finala și oamenii pe chat scriau să-l aruncăm pe Isaac. Tu realizați ce înseamnă chestia asta? Doar că e mentalitate negativă, e gen exact românul ăla care stă și mănâncă semințe și discută el despre chestii când... Ce n-are niciun sens acum. După finală faceți 7-0 cu 20, ok, dar așa... Dacă nu era Isaac, poate nu erau aici la ce runde a luat. A luat o grămadă de runde importante, 1-2 pe Inferno care a trimis pe Mirage, 1-3 ăla pe Inferno care a calificat, sau nu mai știți cum a fost. Așa mă ziceam, nu e nicio variantă prin care echipa asta rămâne intactă. Cel mai probabil așa se întâmple. Ales că vine și CS2, nu? Logic. Nu văd de ce s-ar arunca acum cu... Sau mă rog, poate o să facă niște shuffle-uri puternice, dar... 2 vs 5 a fost live-ul, da. Aia zic, adică sunt niște runde pe care le-au Isaac super importante. Bine, voi așa ce aici de acord, așa ce și la... Ați zis și meciul ăsta de groador că e GG la nu știu câte scoruri pentru eroi. Cu Hero 3 runde e GG, gata, nu. Și a spart cu bătaia pe Mirage și se îmbuneau cu coșat. Oricum, un sfat pentru CS2, pentru băiatul ăla, nu știu cum îl cheamă, stai 2 secunde. Băiatul ăla, Cor, nume și prenume, scuze. Acor CS, Frederic Gilstrand, te rog, hai un pic cu antrenamentul la utilități, că... Tragi bine, dar cu grenăzile mai jale. Ce vreau, important este să care glanțe. Super mă par, nu s-a uitat ce la majoritatea de sfaturi. Chiar mentalitatea de poate să vorbim de schimbare în echipă, că nu sunt toți la nivelul lui Mihai ca statistici, ești nebun, dar fiecare își face treaba. Mihai chiar are roluri foarte bune în echipă și are și multe setup-uri în care el e avantajat. Ori e bait-ul,
ori intra al doilea, ori de-astea, adică da și face treaba, adică de-aia e pus în situația alea că constant. 8 back, not bad. Apex catches that. And that seems to be enough. He's seen enough, and Apex going to be calling the shots to reposition the troops. You can see this here. They're worried Bă, about sunt 100% convins că dacă se dau rundele de lame pe Mirage și vedeați că încep Gamerlegion pe Tero și pe dau pe la mele, ceați că e GG. Sunt 100% că nu toți, mă rog, exagerez și îți dai seama, câțiva oricum. Utility, the crowd control U2 now being ripped out of the hands of Apex Am uitat, here. Vitality am look to finish with just an A execute. They've got plenty of smokes. They can do CT, they can do the up down over towards jungle and stairs. You can get the mollies in towards sandwich, backside. Make sure they can't be running out of bench position. And out of position, the majority here for the defense. Might just be a save if they lose the site. You don't have to fight for this Apex. Yeah, you can see Stico's just going to hedge his bets. Oh, the Bro, utility is very diligent. Every gap covered, and oh my god, they've even flashed through! They take CT by force! Magis flashes in and getting a one bullet only! That's not how you play an anti-eco. They are bringing the fight to them. JL on retreat, trying to hold on to what little he brought through. Stico may not be so lucky. That Mag 10 control. And this could be a clean one. They are fighting them. Charging them. That's one way to make the third round here in the second half nice and easy. Just remove all of the upgrades. I'm sure they've got nothing as Jacob. Apparently he wants to offer up his deagle as well. His position has been noted. Look at this. Little dots on the radar. Surge towards him. Dupree once more. No, aștept să vină mâncarea. A couple of tiny ones already as Jacob is going to be hunted down here. Apex and Dupree, the two old boys. They're running at him. Pui prăjit. Mi-aduc aminte meciul de la Vitality pe Vertigo, când îl cocoșeau băieți pe Dupree la B acolo, când oricum joacă cea mai de fine poziție să țină B-ul, și atunci mai încerc să-l arunce Vitality pe Dupree și să ia orice alt jucător, și zicea tot felul de nume. Acum că îi sparge Dupree, parcă își merită locul în echipă, nu? Orice a tras de ăsta, fiați. This is a man on a mission. He wants number 5. The whole fistful of majors for Dupree. Needs to get to that grand final first. De unde e? He can become the undisputed, maybe not undisputed best player of all time, but undisputed as far as the trophies in the major cabinet go. Which most people would say it counts for something wrong. And look at this again, just Apex has run straight through A. The rest of his team was meant to be continuing over towards B here. They'll be walking into the stack, and that's if everyone's not already dead. E cam pe la spate, băieții ăștia. Aia, că ai oprit un pic așa, dar... Ia așa. Ia așa ca la Techball, prelar. Chiar sunt pasibili rău de tot de upset băieții ăștia la Vitality. E poate ia pe cantar de la 7-11, se poate. Ce au avut? Cât au avut pe City? 8-7 a fost. Da, dar cât au avut? Au avut în față. 4-0, 5-0. Au avut, dar le-a luat Stico la runde, le-a luat și Jail o rundă. Cu glocul, incredibil. Incredibil. Down și mai există diferența, nu știu acum. Tier 2 e aproape, îi se pare că e direct tier 1 e toată lumea până la top 40 să mor cu câteva excepții. Balcambers. Yeah, I mean the home crowd haven't dropped a map. The quote-unquote pressure has not been visible. It has not been visible in results or gameplay. Parcă îi ține cu Vitality, pe acum n-aș mai ține cu Vitality pentru că ar semna să joace Mihai versus public. Ar însemna să joace Mihai versus public și nu e ușor să joci versus public. Dacă e bat Apex, e unul ok să joace versus Apex. Dai seama să joci finala versus Vitality la ea acasă și bați. Nu se mai joacă best of 5, nu s-a jucat niciodată best of 5 la Major, niciodată. La niciun concurs care a fost Major nu s-a jucat best of 5, niciodată de când există PS1 6. Bă, v-am spart tete Costire, a scris un băiat ceva pe chat și a vrut să-i dau afișează la mesaj, că el a blocat, dar nu era, știi? Da. Și el a dat afișează și mi-a vorbit mesaj de la YouTube. Alt moderator a gestionat deja acest utilizator. Bă! Îți dai seama poveste de Netflix, de serial, de la 0-2, au bătut echipa organizatoare de la intra. Trebuie făcut. Și 0-2 e nu un take până asta mare, un hetafe al... Ce crezi? 0-2 versus Mouse, care Mouse i-au trimis la Last Challenger Qualifier pe Face. I-au bătut 2-1, i-au cocoșat. Și după OG și după... Mă știu ce am jucat ultimele de calificare. Mă știu cine a fost după OG. Aș uita, mă.
Dacă te mergi Nu știu să spunem că se joacă cu Vitality, că deocamdată nu joacă cu Vitality. Pare că... Forze, da, Forze, mama, adevărat ce meci greu a fost cu Forze, vai. I-au bătut pe Monte care i-au făcut șapă navi, dar oricum, para mea, stilul bate stilul, nu contează. Au bătut și echipe bune și echipe slabe, adică culmea că au pierdut meciuri versus Mongol și Complexity, adică... Doamne, cum a început povestea asta pentru mine la major. Primul major la care mă uit a început cu pick-em și am pus pe... Nu știam ce să pun la 0-3 pe ăia, pe cangurii sau pe mongolezi. Doamne, și acum ajung să mă uit și la final, deci... Oricum ai col-coi, nu? Deja. Da. Vezi că pleacă... If they could keep it clean. Tu ai pus câștigători, la pick-em pe... Da. Și am pus că joacă cu Vitality finala. Oricum au ieșit picurile direct, adică n-am o treabă. He's keeping up toe to toe with ZywYY as well. Look at the kill Au ieșit picurile direct. Iar n-am pus pe ei. Nici azi. Dar eu la 0-2 am vrut să pun 200 de lei, că aveam un free bet de la frații mei. Că se duc în finală și aveau cotă 600 dacă nu mă înșel. Nu, că câștigă finala, că iau locul 1 gen. Mai dai mă 600. Îmi dădea 120.000 de lei sau ceva de genul. Wow, acum chiar era vertiginos. Still more than enough cash here for a vitality buy. Bă, având în vedere că sunt momentele astea de acalmie, băieți de pe chat, recomandați și mie o pizza de la Zest cu număr pe tricou. Eu una singură mănânc. Eu am luat până acum 4. Bă, îți recomand sincer Trenta, e super underrated să mor. Nu livrează Tudis la tine? Up and coming Trenta. Bă, e underrated rău Trenta, am dus, sincer. Ce ai văzut? Tudis livrează la tine? Cine este ăștia? Tudis pizza. Tudor. Cum se scrie? Serialul Tudor. Tudis pizza, da, al lui Tudis. Ia de la ea. Da, vine în 105 minute. Vreți să le uităm la mici băieți să vorbiți separat voi de pizza că să moară frații mei, că i-a zăpăcit pe oamenii ăștia. Scuze, nu, e mâncarea, dar gen... Iartă-mă, frate. Am să mai schimbăm topicul discuției. Să schimb că îi întorc ăștia. Nu mai înțeleg eu, nu vorbesc și ei tare, se mai vorbesc și comentatorii ăștia, să moară frații mei, nu mai înțelege nimeni nimic. Nu l-a dus sau de prea tare aici. Nu știu cum a scăpat pe cenzurare. Vorbește de la Nexus, el fiind acasă. Nu, eu sunt acasă, dar microfon de acasă. 5 seconds left on the clock. The first task, the first hurdle will be Jacob. Ucideți-le, bă, să cer cu Apex ar trebui să ține. Că e groasă să joci versus public în final, așa dacă joci versus Apex să fie publicul cu tine. De ce mă? Cum nu? Păi ăștia și bate, ești nebun. Looking for him as he looks to identify a gap, expecting an overextension. Nork is posted and delivers. Been saying his name a lot. Good round from Nork, 3 in total right there. Bit of Swedish representation. That one's going to go a long way. Mamă, derby, bă. They were able to just to pluck them Oh, dau voie, bă, cu vuvuzele de alea? Opener of North that I think stands out the most. The round settles in, and here it is again. Bang, ZywYY gone. No issues with that one whatsoever. I love this little move here. The Molly flushed the player out from the Delpan position over towards the chair. One-boat combo is a teamwork there between JL and that of Jacob. And the frustrations on display. It wouldn't be a vitality game without Apex losing his cool. I-am deschis bagajul, i-am furat tricoul din finală, direct cu Alex. From Apex, not Vitality here, who are the ones who are in a bit of a rougher spot financially. Cred că ți-l fură nici să știi, până să ajungă pe aeroport în România. Have a full buy. I think Vitality will have something a whole lot less. Ia mici de pe el direct. Nu iese... Are... Adevărat, ăștia că apucați tricoul lui Mihai, că e Mișu acolo direct, trage pe dreapta. Oricum are multe, mă, înțeles că are vreo 2 vreo 4 am schirat. Sau 5, nu știu. They've had to fight for, and they lost a couple of blunders there, 1v3 scenarios in minor purchases or force buys. You gotta hope that doesn't come back to bite you in the ass. Salut, Gogosare. Intra pe Insta Ionut, Cernat 08. Bro, am multe taguri, o să răspund la toate diseară. Când mă pun în pat,
Și la ultimele story-uri la fel, vă răspund la toate story-urile. Chiar vă răspund la toate story-urile cum mă pun în seara în pat. To the North Corp again, fill in the feed for these openings. Look at Apex, that is huge! Team flash! On the Deagles, JL blinds this Jacob and leaves them for dead. Need a response. Ce faceți voi, Apex, voi? Vezi că pleacă și banii dacă plec în rândul asta, da. Kickson from the flank. Not spotted out, they know where he is, and that bomb's already ticking. This gets uncomfortable, that's the kit on Kickson. Nu mă arăți, voi. Mamă, l-a lipit, ia-ți că a fost muscă de aia. Și că a fost muscă de aia de o lipești. Și o oprit de sânge pe geam. Moare flici. This time they profit and they might take everything away here. Spinks, he's noted now. Nork in spawn grabs one. The fight is coming. Magis is on his way. They want to take this big green out of his hands. No! Nu te cred că ai aruncat sniperul, ce șarpe ești! Șarpe mare! Miu, șarpe, miu. Ce știa că moare și a aruncat sniperul, bă, nu pot să cred! Auzi, tu dai seama că Gamerlegion i-a bătut pe ăștia în condițiile în care au câștigat o singură rundă de pistoale și au și pierdut câteva runde pe la Eco. Da. Dar să fie 2-0, mă, dacă luau pistoale, o rundă de pistoale pe Ancient, sincer. Bine, nu știu dacă mai băteau pe Inferno după, dar oricum, mai bine așa, mai bine așa. Și singura rundă de forțată pe care a luat-o Gamerlegion, de mi-am amintesc eu, a fost asta la final cu MP9-le în apartamente, în rest nu prea mi-aduc aminte. Nu mai știu, parcă am mai luat un eco, parcă, am mai rezonat la un moment dat de un eco, dar nu mai știu. Am mai luat un eco și când erau heroic, mă, parcă genul forțat ceva. De X2. Boys, mi-a ajuns mâncarea, mă pun un pic pe mut și revin imediat. Bă, nu vă faceți prea multă reclamă în plus. Couldn't have to sit by and watch as it will just be 1 and 4 brought through, some pistols, very light on the U2 department. And this is the type of round where Vitality would love to notch their 13th onto the board. So he's getting rowdy out there, or rowdier. Anticipating a quick one. Yeah, and you can almost ignore this one. Just look at the radar, that's going to tell you everything you need to know here. Mid control completely taken, but Dupree, he'll be ahead of this execute, they'll be in the site. Whoa, couple of shots, just shy. A nice gap for Kickson to work with if he ever has vision back. Apex has already slipped the net. They're out, they're in. Turns the flash, sure, but that bomb's going down. Can anyone contest it? Kickson thinks he can, but late to the party and unable to convert. Nork will finish it. Vitality in hot pursuit of 13. Zaiwu contributes. And Dupree too. Nothing left for Apex here. The 13th secure. And Vitality 3 away from taking their opponent's pick and remaining undefeated. Yeah, that right there, pretty tall task. It's been done once before in major history, so you can get it done if you can go through an entire major without dropping a map. That's a statement in itself. The crowd contains it, just 3 more rounds away here. Apex with a broken looking buy here, even though they saved their investment, still weak, lacking a bit of util. Balance in the mix, 1 kit for Kickson, the ult for Nork. 98. Andu 98, știi Bicul pe Instagram. N-ați auzit. Nu s-a zis nimic aici. Nu s-a vorbit nimic. DJ la calculator, DJ la calculator. Ah, bun, bun. Ați liniștiți. Ui, doar vă faceți treaba. Doar vă faceți treaba. Și când vine, nu s-a discutat nimic. Să faceți spamul cu pistoalele, la fel ca spamul cu pistoalele. Tibi Crețu și Andu 98. Micuțe promovări! Și CSGO. Și CSGO, dar nu... Acum știți dar subțire de vară, băieți. Nu vă agitați prea mult. Subțire. Asta este. Bun. Dau like back. Dau like back. The Stico flank. The Stico flank is going to come real early. In the Stico clutch. Deci așa, nu? They're not considering it just yet. Apex might. Hai, băi, Stico. Managing his angles on the crawl. Apex just ducking under the crosshair. Capul la cutie. Ei. And it looks like it's a good spawn. Andu cu 2 de U. Nice try. Let's go.
Bă, dar cum a spamat, cum s-au spamat pistoalele, mă, creație și s-au luat pistoalele. Asta a fost nevoie, mă. That's a whole lot of a longer list, but one of the maps, and of course it's been flawless for them throughout. Up next, Vertigo. Played it twice, won it twice. Bă, ce se aude așa, auzi și tu? Love to make that a third time for a grand final berth. ZYYY here. Mersi mult de orare, Alex. First time in a semi-final of a major. Mersi mult de orare, frate. Standard stuff, 22 kills is what you expect. Îți dai seama să fie ziua ta și să stai să zici la Counter-Strike. Ce zi, mă? De naștere, bă. Azi? Oh, they aren't just flashing for him. E ziua ta azi. Even fragging. De ce spamează toată noastră vă dau afară după conferință? Ce? Nu spamează nimeni. Uite, ale play în schimb, i-au urat la mulți ani lui Andu. La mulți ani. Băi, frate, nu e ziua lui, băi, frate. I run out of superlatives, Chad. No, understandably so. It's beyond comprehension. And how comfortable while remaining so humble. It's ZYYY. Mă bucur că IMM a făcut să-mi dea cadou. And still gets Kingston down. Mamă, ia vedeți că treacă victoria aici, mă. Și lui Jaxi. Și la mulți ani și vouă. How has that transpired? He just turns his back on it. It's JL. Ce-i comanda cu stică? Olipie de la Drist. Asta, frate. They're uncertain and Sphinx getting spotted out by Stico. Boys, Decent little bit of damage there. un pic pământ, că e gros să m-am mâncat de la 2. De la, nu, de la 3. This one looked like it should have been a gimme for the 15th round, considering the purchases. And then you add on top that ZYYY opener, but Apex giving one back over means this is going to get a little bit dicey. Trying the A execute again. Stico and Nork to defend. Dupree and Magis, this Danish duo. Oh! He beats Stico! God tier on the Deagle! The round's not done. Sphinx and ZYYY, names to be feared. Nork forced out wide, plays it safe, 50 seconds, ZYYY and Sphinx, they're starting to work out how they can dig themselves out of trouble. Have so much time here and even residual utility, they don't have to rush. Unlikely to see them reroute across the map considering all the circumstances that lie in front, but worried about the flank was ZYYY. Now they need to work in unison to make this one happen. Yeah, with Jacob saying nothing here, JL and Nork are ready themselves for this final frag. Nork's still unnoted. This is a necessary round now, Apex, if they want to have hope. They might not clear this. They have time to clear, but ZYYY caught out. He's mortal after all. A 10 comes through, double digits, and Apex fans, they got something to cheer about on Mirage still. All right, Apex up to the double digits, now 10 in total, and let's watch this one again. Stico, bang! Shuts him down, the Dane's dead. And JL, he contributes as well. And look how fired up that is going to get you. Oh, maybe I'll hold off a bit. I thought they would be screaming their lungs out. So keeping it calm, keeping it reserved. This is 4 players window. 4 players window. They want to biff mid. They certainly do, Chad. And Vitality, they want to head over to the first letter. Again, they've really been pressuring this side. Yeah, but you know Stico's here, right? Man's comfortable. On great guns now. Has to be worried about this smoke here. Dropped it down to neither for now, but you're always worried about a little flash through. He does have support in Nork. Kicks in not too far away. Ooh, just looked away, just averts his gaze. What's the go sign? I feel like they're almost completely committed to this here, Vitality. Well, yeah, you're going to deny some info mid. ZYYY throws out... It means nothing. Oh, it does? It means absolutely nothing because of the Apex setup. So, like, right now, you're committed to this decision, and Apex have just flashed Jacob forward to call things clear. They can bolster this A side. Can he get it again? Sure, great, on the dig, but Stico, he needs to lay down the law here. If he wants to stay competitive, and oh, he's a lot more than competitive! He's winning! This round is his, a double onto ZYYY again. He's going to be cooked by that. Dupree, good find. Finishes it on the Galil. They've got a plan. A 3v3, they are in a hurry, 35 and counting. It's not planted for Sphinx. It's not planted for Sphinx on this lurk. Forget about him for now. I don't know if JL is ready for this though. Lurkul României. Neither is Sphinx. Oh, spotted on the bench. JL doesn't know. Doesn't get the full finish. That's info. But damage as well. Look at Nork. Look at JL. They're all bleeding out. As are the hopes for Apex here. JL holds on for one. Sphinx noted in mid. They need to hit the heady. Sphinx the one to do so. And JL should be a dead man. Hiding in the smoke and playing around it. There's no way. There's no way. He just has to chase him. Right in his face. I wouldn't believe it. I wouldn't. But I Nu se poate, mă, lol. Wow, nu cred.
No. Var? Băi, băiatule! No, not yet, Vitality. 15, the crowd thought they had it. No. 5 HP! Yeah, and JL Eu nu mi-am dat seama ce s-a întâmplat. Jur, nu mi-am dat seama. Var? Cum? And just as it hit zero, the crowd thought they had it, I thought they had it, and they're still in it. Unbelievable! How do they keep finding more this second wind from Apex? And North finds off a shot, aggression not rewarded this time. Vitality just directs these sights, knocking on each door time and time again. Kingston's turn. No, we're going to kill him. Dupree will do so, saves him into the site, and it's already flying their flag. Vitality set for success right here, right now. Util dumped, finding ways back in. It's not going to be easy. It feels impossible. They've got everything covered. Dupree goes down. And now another. Where did that come from? Sneeko onto the woo. They're coming for you. Look at the damage. Down on Magic. Spinks trying to hold on. Tight angle. Good spray. Only the one. There's no kit. Okay, they have to get on it. Apex can clutch up here. 30-year-old from France. Bravo, bă. I think he's got it. And it will be 12. Denying a perfect post-plant. Vitality had everything they needed. Okay, the flow of this game has just changed in a big way. Again, we'll remind you, Vitality both pistols. Vitality in these last 2 rounds back-to-back, it felt like they had all the advantages in the world. Kill after kill continue to come through for Apex here. It truly feels like something out of this dimension. Norkit in this one's great. Magic getting wallbanged on the bench, and now they're getting in their heads. They're shaking now. There is definitely a mental game now. This is special. This is something I don't think Zonic was ready for. They're seeing is believing, and there's been a whole lot of believing here in Paris. Oh, they have to steady themselves. And they have to, well, not concede the round, but give a good opportunity for Apex here to find 13. This type of a buy is nothing to be feared, circumstances considered. Apex on that signature scout, looking out and around, down goes the woo! Jacob snaps into another, Jacob racks up 3! Round defining, Dupree helpless, 6 HP! Cât ce retic trebuie să facă zivul ăsta ca să fie sub bime? Cine știe, să-mi zică și mie, să înțeleg și eu un pic. Cât de slab trebuie să joace? Bă, în punctul ăsta n-are rating mai mare ca el, pentru că nu a făcut multe fraguri la eco, adică n-a avut neapărat high impact frags Zivo. A mai făcut vreo 2 fraguri într-o rundă pe care a pierdut, adică are un 1.20, zică, 1.30 maxim și el trebuie să facă peste 1.44 ca să întreacă pe Mihai. Și gen trebuie să facă mult, trebuie să facă 1.60, 1.70 ca să, cum zice, ca să-și crească ratingul, că el dacă face 1.50, având că se împarte la 7 hărți, îi crește ratingul cu 0.01, e un puțin, adică... I know that the confidence they're seeing so many bodies at him when they know where they are, it looks silly. It's like, why are they feeding him here? But that's the confidence that Apex plays with. They back their individuals, they back themselves, and they understand that taking those fights as a unit is something they can pull off. So now it's just a 1-round game, 14-13. We are going the distance. And the Apex fans trying to get loud with this one. Gheata de aur? Ce-o fi? But what has worked for Vitality other than direct sight hits and pistol round wins? Chad, you're starting to make me a bit of a believer. They haven't conditioned anything on this T side, right? They're doing it the hard way. On this defense, and Spinks could be an early death. He can't handle that, gets away, Kingston and Jacob trying to repel. And look at the price they pay. Oh dear, okay. 13 points of health between the two of them. Yeah, that's ugly. Not sure that was worth the exchange onto Spinks. He's low short, but this entire CT setup needs to change, and you can see it. Considering the move over towards A here. Considering a big move over towards A here. Yo, someone's made a very direct call. It's going to be Kickson, right? He's called them into action here. And they really have to hope that it is the finish to this gambled site, because Nork, he has been great. You're right, you're saying his name a lot. 21 kills in total, but this is very difficult. Fights on 2 separate angles. They've got no info middle. Sure, you hear this util. Nork, though, he's going to have his head on a swivel. There's action apps. And
Oh, they know where one is. This is his first chance. Now they can run at the York. Good fallback. North tries to open up more. Dupree puts him to rest. And so limited now on two of those Apex defenders. Do they really bow out of this one? Chipping away on side with 50 damage dealt, but you can see... They've got no money. They have to save. They have to save. They've got to concede. There's no way that you can go for a round like this. Jacob on 6, Kixon on 7. You've got no cash in the coffers. You need these rifles if you want to take this to overtime. But this feels like a gift for Vitality. They couldn't win rounds they were favored in, and here finally they break through. And that was all but came down to this initial tussle. Norks killed great. Converted what Kixon started, sure, but they had to gamble because of the low HP. It left them in a position where they needed to take a risk, and they were punished for it. A really important save there. Kixon can drop a rifle for North. They can have 5 M4s into this. And that could be the case in a moment's time here. Apex will take the final timeout, and I'm not talking about the French in-game leader, I'm talking about the team. Their last 30-second chat before they go into battle for round 29. And so, we have gone the distance, folks. Will we see round 30? Will it be necessary, or will Vitality continue to remain undefeated here on home soil for the French members of the roster? 2 Danes and an Israeli completing this Vitality roster that have risen through the ranks and feel like they're on top of the world right now, I'm sure. But it is not done yet. Apex, they save in order to put up a valiant attempt to force us into overtime. I'm gonna try this again. Zywo's got his AWP now. This time heavy through Palace. This is very interesting approach right now. It's a fight towards mid. Apex will call it clear. JL and Jacob have been flashed forward and the A fight is coming. They're going to waterfall. Seco again. What have you got? What can you do? Gets one. Dupree got down as well. Chasing into Zywo. Good on the AWP. Watch out. He's got his weapon. Ready to show us what he's made of. Jacob doesn't seem to think so. Cine, mă, Dumnezeu? Dar cine ești, bă, tu, Dumnezeu? A solid defense, a justified save. And now the question remains. Do we need overtime? De fapt, ce mai contează? Că se termină Zego. Cine crezi că a fost all-time best? Bă, nu știu, e greu de zis. Cred că simplu. Că a jucat mai mult. Doar că a jucat mai mult, că dacă ia și anul ăsta, dacă ia și anul ăsta locul întâi, o să fie legalitate, știi, cu locul întâi. Eu nu o să aibă cam același, doar că simplu a prins mai mult cantă, nu știu. Dar cred că simplu. Mi se pare că simplu a dominat mai mult decât Zego. Și ca să nu mai zic că simplu a jucat și cu morți. Am mai jucat și cu morți. Aia, și zi voi, ce bun a jucat cu morți, că n-a câștigat prea multe el așa, adică... Mă! For Vitality here, leaving Kixon alone in the cold. Bușirea, băi, vezi că nu e bomba pusă, dar na, e greu. Să joace ăștia, să asigure runda. Looks to be won out by the hometown heroes. Again, another close game. Acum joacă cu 2 semi-morți, Dupree și Apex, păi Dupree are 26,7 de bro, cum faci? He's going to try and kick up a fuss. Încă 4 copile. So much damage. Pentru un vis. Dupree la mi-a plăcut ca jucător, nu știu. Dupree e singurul jucător care a fost la toate majorurile. Ia să vedem ce se întâmplă pe Vertigo aici. Mă, vezi că suntem bine rău încă la stream-ul aici. Poate încă argentinienii. Bun. Pe Vertigo ia Vitality Peak, 50% Apex. La concursul ăsta i-au bătut pe Nip, a pierdut cu Pain. Nu știu ce să zic de Vertigo lui Apex. Nu prea au jucat. Au jucat doar cu Nip aici. Unde au bătut în overtime pe Nip. Da, a zis la omul la podcast, dar nu știu dacă a zis la podcast gen că câștigă un român major, că a aruncat-o așa doar că a aruncat-o sau că credea cu adevărat, dar știi cum e. S-a potrivit, nu? Să vedem acum, doamne, ăștia să câștige mâine.
Bă, da, nu știu, bă, voi aveți impresia, voi trebuie să realizați că într-o echipă n-au cum să joace toți bine, adică nu există nicio echipă în care toți să aibă staturi bune, știi? Adică, și, uite, luăm exemplu direct Vitali, uite, Vitality, locul 1 mondial, da, Vitality. Sphinx ăsta are rating super bun, e top 20 rifle anul ăsta, da? Dupri are 1.05, păi el ce mort 1.05 pentru pozițiile pe care le are el, e luxul de pe lume, ești de bun, și la vârsta lui, 30 de ani. Te iubim, Jackie, full homo. Te pup, Gabriel, te pup. Ce anume? Un pic așa de bully, cu bătrâni. Păi pare 30 de ani, ești bun, se joacă tot grămadă de timp. Zivu e un 36, e star, un AVP, se joacă toată lumea în jur. Apex 0.98, pana 0.98 pentru Apex, degeaba suferiți voi, e pentru un eagle, e foarte mult. Adică e tank. Și Magis cu un 11, uite. Bun, dar ăștia că-s pe primul loc, dar... Uite, hai să luăm pe G2 de exemplu. G2 cu Nouns ăștia, da, uite. Hunter are 1.06, mult mai slab față de cum juca el, a scăzut mult în rating. Nico 1.13, atenție. Monesi 1.22 încă e bine, Hoxi 0.83, dezastru și JKS 1.0. Săracul Hoxi. Și Ime? Uite și la Gamerlegion, hai să vedem. Hai că putem să vedem la Gamerlegion de aici, că apar deja puși în finală. Champion Stage Grand Final, mă, nu pot să cred. Ce să... Cheoz are 0.98, da. Mihai are 1.21, Acor are 1.11, Suhi are 1.09 și Isaac are 1. Și gen... Mă aștept să mai puțin la Suhi, să aibă rating mai mic. Da, păi da, 73 de Hz. N-a jucat așa bine majorul ăsta, Suhi, dar... Ba, de fapt, a jucat bine rău, ce ai? Win 70 și 5% din Isaac știm cum e faptul de parcursul G la acest turneu. La Isaac știm cum funcționează. Isaac, pana mea, 21 de ani. Vezi că ia să vedem ce event a avut Isaac. 1.08 are, nu știu ce se suferă la Isaac, să mă Jana, că... Nu știu ce se suferă la Isaac, că până și cu heroic ăștia de la făcut șobolan. O vreme arată a făcut 22 cu 22, 1.29. Pe Inferno a făcut 15 cu 17, atenție, 1.05 rating, deși a fost pe minus. Și pe Miraj 16 cu 12, mai suferiți, ești de muncă, omul a avut o hartă proastă cu Monte, dar oricum i-au bătut. Și pe Miraj văd că în principiu acolo e dezastru la el. Pe Miraj 7 cu 19, a făcut cu Monte și cu Navi a făcut 12 cu 20, de era prima dată. În rest a fost tank. Pentru ce poziție are? Chios mi s-a părut un pic underwhelming, a avut niște hărți de-astea off un pic așa. Uite, cel ținați cu heroic Macao și da, a avut 1.01 la Challenger Stage și aici are 1.096. Da, uite, cu Monte tank, cu Apex a jucat bine, cu Apex a jucat super bine. Cu Fnatic am prost la Ocara băieții, cu Nine a jucat bine și cu Navi, na, prost la și pierdut. A scăzut Zivu? Păi da, n-a avut rating prea mare. Cât a avut? 1.20? Exact cum ziceam, 1.20, 1.30 pe acolo. A avut 27 cu 20, dar n-a avut fraguri de impact. Uite, dacă dăm la performance aici, dacă n-ar pica site-ul. Uite, a avut impact 1.22. Apex a avut 1.17 ca idee impact, în condiții în care nu compar fragurile, dar uite, ăsta Sphinx a avut 1.61. Fraguri mai de impact. Dupri la fel 1.71. Dupri care a zis că e mort, dar impactul Google zice altceva. Ce anume? Le poți vedea și în joc astea? Nu, doar pe acolo. Și uite aici, uite chiar uite la Mihai, nu ne-am uitat la astea. Hai mă că râdem de acord, dar fii atent că dacă facem o analiză simplă nu e de râs de acord, fiți atenți. Fiți atenți, deci Acor a avut 5 flash assist-uri, nu mai suferiți, ești nebun. 5 flash assist-uri, adică 5 oameni au fost omorâți cu flash-urile lui Acor. Da. Și în partea înaltă. Da. Sau poate sunt team flash assist-uri. Da, și asta. Și uite, vezi, Isaac, la first kill difference are plus 4 gen. Practic el a avut cel mai pozitiv impact, să zic așa. Adică nu prea a murit primul față de Acor care a murit de 7 ori primul. Sau a murit de multe ori, dar a și căutat dueluri, a fost bine. Isaac se numește suportă. Pana mea, suport, dar a avut al doilea rating cu heroic. Așa se numește poziția lui, nu? Că are aruncă celelalte utilități, nu? Da, bine, pana, toți cară flash-uri, că așa, nu e, uite, pe partea asta altă Siuși ăsta e suport full, uite, a avut 8 flash assist-uri și Cadian care a fost și carry și tot a avut 9 flash assist-uri. 9 flash assist-uri înseamnă mult, îți dai seama, să moare adversarul. Practic au omorât 9 adversari orbi, gen înseamnă fraguri gratuite astea. Cadian ăsta... Ia, performance. Ia uite, Mihai l-a spart pe test ăsta 16 cu 7, pe Stavă nu mai zic 20 cu 8 l-a dominat. Pe Iabi ăsta a avut derby un pic cu Dobby, 16 cu 13, cu Siu și-a dat totul la egal și pe Cadian l-a omorât de 2 ori mai mult.
Și nici nu prea l-a căutat Cadian, nici pe el. Da, uite, impact 1.52 Mihai, Isaac a avut 1.12, Acor 0.99, 0.83 și 0.56 Chios. 1.52 într-un best of 3 și de la ăștia cel mai mult a avut Stav, 1.26, Cadian 1.17 și restul 0.7. Mult rău de tot. A avut cel mai mare ADR din meci, 93.8. Dar vezi că uite, e la fel Isaac, ești de bun, deși a avut cu nu știu cât, uite, cu 26 de fraguri mai puțin, sau cu 20 de fraguri a avut mai puțin Isaac, da? Are aproape același ADR, adică a tras acolo, gen a mai luat un asist, alea, uite, are și 21 de asistări, adică și ca bine rău Isaac, ce aveți? A, nu neapărat, o să ai impact mare ca AVP, când țintră, nu e vorba și de meci. Dacă tot ești aici, caută să vedem ieri Zifon sau Zivu, cine a avut mai mult? Ce mă? Zifon nu e la Sprout? Ba da, nu știu la ce se referă. Au jucat amical? Dar Zivu n-a jucat ieri, că era fost montă și cu ăștia, la ce se referă? A pierdut Bayern 3-1? Cypher, auzi. Ah, Cypher. Hai să vedem. Vezi că și Cypher are impact foarte mare, că face foarte multe entry-uri. Deci Cypher a avut 1.16, Zivu a avut 1.45. Da, uite, la performance aici. Uite, Zivu a avut 1.52 impact, Cypher a avut mai mare impact ca el, ca idee. 1.53. Deci a fost până uite, Volt 1.05 e bine rău, Ral 1.080, Crucial 0.67, Thomas nu, dar uite, vezi, Volt al doilea jucător ca impact. Și de partea cealaltă, uite, Zivu 1.52 sniper, dar i-a spart. Magis cu 1.17 și restul jale ca impact. Deci, pana mea. Dar Cypher cu Zivu, l-a omorât mă Zivu planul de mai multe ori. I-a tras câteva, dar planul l-a omorât de mai multe ori Zivu. Ai, a dat-o cu el, ești bun. Că a dat-o cu el. A dat-o cu ei. Da, l-a dominat pe Zivu, da. Câți bani ai mei dacă pierde, are asigurat $170.000. Locul 2. Am făcut un calcul cam 20.000 așa ar însemna de căciulă, cu tot cu taxe, ce mai poprești organizații și așa, nu știu acum. Da, lumea vorbește că au văzut ei că a făcut ăla Isaac o hartă proastă sau că așa, dar e greu rău de tot. Și mulți au zis de el pe Twitter, adică au fost foarte mulți care au zis de Isaac că și-a făcut treaba bine rău de tot. Adică, na. Adică uite și tu, nici pe ăștia au fost la moment să califice în play-off și astăzi, mă rog, au bătut pe Looking for Org ăștia, dar i-au bătut Domination. Vă dați seama că era vreo echipă românească și făceau așa, gen să rateze calificarea în play-off și după să-i bată Domination ăștia, dar PSS se pleca disband, ești de bun cu înjurături de morți, răniți, tot ce trebuie, pachet complet. Pachet complet, ești de bun, saună, masaj, tot, înjurături, tot ce se putea. Dar, până mea, toată lumea joacă bine, plus că vii după un major unde te-ai concentrat full, te-ai mai relaxat un pic, te-au spart ăștia cu bătaia. Uite, și cu Looking for Org ăștia n-au avut un meci foarte ușor. Deși sunt niște mixare ăștia care erau pe 188 acum 2 săptămâni. Finala best of 5 și finala la toate meciurile a fost best of 3, doar la EMU-uri este best of 5. Uite, la concursul la care joacă regali, dacă ajunge regali în final o să fie best of 5. Doar EMU-urile au best of 5. Dar în rest e best of 3. Jucătorii s-au plâns că, uite, un best of 3 de exemplu durează 4 ore, ceva dacă e strâns meciul. Gândește să fie un best of 5 de la care să dureze cu overtime-ul, cu darea, păi a fost la un moment dat un best of 5, cred că a durat 6 ore jumate. Și că a dat warn la public să nu mai dea info respectiv, altfel opresc X-ray-ul, băi, n-aș fa dacă opresc X-ray-ul. Eu am fost la câteva evenimente și gen fără X-ray-ul ăla nu înțelegi nimic, adică te uiți ca prost, ești nebun, efectiv, ca prost. Nu prea vezi așa, nu prea ginești, e ecranul la mare, dacă mai ai și 8 dioptrii, a plecat direct. Uite-te la EME cu Monte. Yeah. Uite, a avut impact 2-0-2, Mihai. Mamă, ce... 2-0-2 e ceva rău de tot. I-a omorât singur cum ar veni. 1-25 Suhi, 1-48 Chios, 1-26 Acor și 0-75 Isaac. Pe partea aia 1-33 Boros, restul a avut tot sub 1. Hai, hai, 2-0-2. Uite, l-a spart pe Boros 14 cu 4 cu Demp, că a dat-o de la egal la egal, l-a spart pe Boros ăsta 8-5, pe Krasnal a făcut KD 14-5 și Sam de-aia a dat-o așa bine.
Și a duel de sniper, Voro cu Acor, l-a dominat Acor, de 10 ori l-a omorât. Duelul de sniper. Bine, poate nu s-a omorât doar cu sniper neapărat. Câți bani ai mai dacă câștigă 500.000? Pana mea, nu știu, 500.000 părțit la 6, mai scădeți și voi vreo 20-30% din banii aia, că plus taxele de la, plus ce plătește organizația, plus taxele de la stat. Faceți de calculul cam cât vine, nu știu. Bine, asta dacă iau procent egal cu coach-ul, dar de obicei cam așa se ia. Any team that has won meaningful events to have at least 3 maps where they can challenge anybody. And for Vitality, that little package has Anubis, Nuke, and Vertigo. These are 3 maps where I'm ready to trust Vitality. Mai știți când era managerul la Cluj și aveau băieții pancare de RB, de array? Da, da, unul dintre motivele pentru care nu s-a mai ținut managerul la noi, dar nu e neapărat ăla singurul motiv, e și economia țării, puterea, adică și infrastructura în sine, adică la Valve. Păi fii atent, Andule, Valve plătește cam de, eu zic nu am nicio sursă aici, n-am nicio idee, dar știu că acum vreo 3-4 ani la Major se dădea cam de 3 ori mai mult pentru producție, adică dacă price-ul de anul ăsta e 1,250 de milioane de dolari, e safe to say că Valve au dat minim 4-5 milioane de euro pe lângă premii pentru producție. Se aducă pe toți cu bilete de avion, cu logistică, cu tot ce înseamnă închiria de arenă, că doar arena în sine a costat 1 milion și ceva sau așa, plus tot ce e aparatură și tot ce trebuie, da, dă seama, repet, 4-5 milioane probabil a costat producția acestui major. Luna trecută s-au deschis în joc 40 de milioane de cutii. 40 de milioane de cutii, 38,5, zic 40 de milioane să rotunjim, da? 40 de milioane de cutii ori 2,35 euro, zi, ori să zici un preț mediu per cutie de 3 euro, costul de deschidere al cutii, plus ce s-a vândut, plus și alea, da? Înseamnă 120 de milioane. Ce e pentru ei să dea 10 milioane zi, nu 6-7 milioane de euro, să dea 10 milioane pentru major? În condițiile în care profitul la cutiile alea e insane. Ce-au făcut, gen, uite câtă lume se uită, câtă lume vine. Și e un joc care e simplu la bază, adică nu e ceva... Ba, asta ajută foarte mult, să știi că, uite, mama la că intră pe stream se uită acum, așa înțelege, știi că în 5 cu 5 se împuși. E ușor să explici, știi, dacă în schimb o băgam să uite la LOL un pic, zicea, lasă mama că mă uit la acasă. Sau uite, gen, ce nu au făcut ăștia și au pierdut la FIFA, să facă chestiile astea. Și de asta lumea doar 80 de milioane de pachete. Lumea doar deschide pachete și atât. Și ce, la FIFA? Da. Că ei nu pot construi așa ceva. Uite și tu ce e aici. O dita mai arena aici de bun. Ba, e vorba că, nu știu, că și FIFA are istorie de mult, dar e vorba că jocul ăsta a fost competitiv, adică nu știu la FIFA care erau primele concursuri și așa, adică ei aici erau concursuri și până 2004, 2005, 2006 încolo. E cum, Movi când a jucat la Cupa Mondială, la alea erau 2005-2006. Da? Păi da, e de mult, ce ai? Da, nu știu care e treaba. Chiar nu știu. Ideea e că sunt streameri foarte FIFA când e jocul și așa, dar nu sunt, cred că sunt foarte mulți streameri care joacă competitiv sau nu dau seama care e treaba. Păi tot din vina lor, pentru că ei nu s-au bazat pe asta, s-au bazat pe deschisul de cutii, cum e în Counter. Păi da, trebuie să promoveze și de seama, să bage bani, să alea, că dacă ar fi concursuri mari s-ar juca multă lume și acolo, dar care e cea mai mare concurs la FIFA? Cupa Mondială. Păi nu, gen ca price-ul, cât e dacă ai... 500.000. Păi da, e 500 de jucători, nu? Nu, 500.000 în total, cred că... Locul întâi 250.000 sau mai puțin? Cred că da, cam așa. Tot e bine, că nu e la niciun concurs de Counter bani ăștia. Ia, dar nu se uită nimeni, deci de bun. Am văzut și eu că se uitau puțin la un ceva de ăsta. E așa fantoaș FIFA-ul? Da, nu știu, adică e marfă. E fotbal. E marfă să te uiți, dar într-un pom, nu știu. E plictisitor jocul la nivelul pro, așa, chiar e plictisitor. Da, are... Că se joacă toacă și tot super safe pe glitch-uri pe de-alea, știi? Da. Nu știu, eu m-am uitat la finală, dar nu pot să zic că m-aș putea uita la mai multe meciuri. Așa, nu știu, aici mi se pare că m-am uitat 12 ore. Au fost 2 zile în care am făcut 11 ore de stream și cred că am căscat o singură dată și asta de oboseală, nu de pixelă. Am 1-0-3. Oricum, cupa prieteniei rămâne cel mai mare turneu din istorie. Știi. M-am întâlnit cu Dracu azi și cu doctorul. I-am zis Dracu că m-am întrebat zi și noapte să câștig la cupa prieteniei și face serios? Zic că e Dracu, nu m-am jucat de la tot, ești nebun. Și că am crezut să te-ai întrebat, zic, nu mă, nu ce ești. I-a câștigat prima hartă, scale. Eu știu că
Elena, eu știu că se pierd foarte mulți bani din premii, să știi. Eu știu că premiile alea sunt gen până la taxe, cum ar veni. Că și la noi legislație, tu dacă de exemplu ai câștigat 10 milioane din canter, trebuie să plătești bani, taxe din banii aia. Nu știu dacă e diferit în Franța, dar în România așa e. Știu că am plătit eu la ANAF. Toți banii pe care am câștigat în spate. Câte majore are Kenis, bă. Sperăm că are singură prietenă, nu? Ce ia majorul? Ca și Major 1, cred că are. Azi majore, frate, ce vrei? Mă, și târziu e 11, frate. Nu, pa. Cred că un Major mă ăla de la Cluj atâta. Nu cred că am mai luat altceva. Sau ăla cu Titan, bro, nu cred. 1-7 MVP la Cluj atunci. La noi, în România. Păi da, la mine 10% impozit și încă 2% dacă depuși 200, da, plătești CAS-ul și tot ăla, dar e vorba de taxarea în... Că am înțeles că mi-a zicea Vlad că taxarea la Major se face diferența de cum ar veni, se taxează în ambele state, și în Danemarca și în Franța se face diferență între taxe sau ceva de genul, sau se taxează în țara care are cele mai mari taxe și diferența o plătesc ceilalți, nu știu exact cum, e o chestie de genul. Mă. Atenție! A plecat third party-ul. Le ia runda. Willing him to clutch up, and his brain whirs into action. He's a problem solver. He's unique. Mamă, i-a tras și ăsta în cap. Avea unul viață, dar i-a tras în cap să fie sigur. Knock though, he's got a clutch shot too. Against the woo. 1-1. Immediate response. And look at Noah calls the cucumber right there. This guy's been clutching up. All since the challenger stage, that defuse, it's going to come through. Sure, the light goes green. And this flurry in middle, the Deagles just swing in and punish them. Trying to get out of dodge, they can't. That is a showstopper from Stico, and North as well with the dig. Beautiful work. And that one's going to slip through the fingers right there. He can't believe it. He's in disbelief himself. Like, really? Bine, este despre emoții adevărate. I think he's probably questioning, why are you fighting me? Yeah. Play the ball. You not know who I am? Yeah, right. Well, you don't have to take that fight, but all right. Be a buyback here. Looks like we got the yellow deep smoke lined up from Jacob here. Plătești pentru că peste niște servicii cumva premiul arată fiscalitate de ceva. Nu mă refer la plătite de servicii, mă refer la premii la... Deci eu am fost la ANAF tot anul trecut. Am vorbit cu ei, dar m-am plictisit. Ce am prietenii mei care iau o grămadă de bani. Și a trebuit să plătesc 10% din toate premiile pe care le-am câștigat, pentru că eu câștigam premii pe România, mai trimitea primăria București, a fost la un moment dat un concurs organizat de primăria București, tot așa. Și am câștigat, nu știu, 500 de euro, 600 de euro, 300 de euro, 200 de euro, depinde cât luam și a trebuit să plătesc 10% din banii aia și mi-a spus că legal așa ar fi trebuit. Dar na, având în vedere că era o chestie la început, m-au înțeles și mi-a explicat ce trebuie să fac. Și le trageți voi. Vezi că dacă le-au Vitality runda asta e groasă. Dar nu se știe dacă reușește să planteze vreodată în viața asta. La finală nu e, doar 2 din 3. CQB on the dig still converts. Kicks and hanging around. He's got Nork in tow. Putea să și fugă aici, nu e o rușine, știi cum e? Fuga e rușinoasă, dar e sănătoasă. Mamă, one-ul ăsta. Does lightning strike twice? Lele. Bravo, frate. Din tu plătești taxele? Da. 10% din tot ce înseamnă plătul. Practic, eu cam fac jumate cu... Fac 60-40 cu YouTube-ul și din aia 60 care mi-ajung mie mai pe 10%. And this was another skirmish over towards the B side, just fighting, pushing through the smokes, and they line up. Spinks and Zywu, the final two. The biggest names falter, and Vitality fall 2-1. What a start! It takes a lot to get a Swede to show emotion. Nork happy with this, and so is Kuba. Deci au pus și pauza acum. E importantă runda asta, dacă o iau pe asta... Da, dar și pierd momentul, adică așa o vedeam. Nu, e important că dacă le forțează ăștia înapoi și îi bat, se face 5-2 pentru aia și s-a terminat, adică nu se mai bipolar până pe la 5-2, 6-2, știi? Un restretă scurt. Cred că beam. Un restretă scurt. Ar magneziu. Give him 30 seconds to have a breath here. Recenter yourself.
understand what is likely to come out from Vitality. Now, Cuba might have been expecting another false El era, fight. nu știu de ce fiscalitate în Franța, cum funcționează acolo, dar în România așa funcționează. Considering another buy here, but Vitality, they were not obliged. They are going to take the more conservative of the two options, probably the correct of the two options. Practic dacă țineam 200 de lei pe YouTube, eu la sfârșit de an, că banii îi plătești după un an cum ar veni, da, eu rămân cu 54 de lei, da. Dar astea sunt taxele, n-ai, asta e. Bine, astea sunt juste. Ia, reveni. Poți să nici nu plătești niciodată și după cum vine înapoi pe tine, te bagă cu propriul de asta, dar sfatul meu ar fi să plătiți taxele și aia. Nu e așa rău în România cu taxele. Apex as well was invigorating some of their individuals because we saw as they drew ever closer to taking it to overtime, they were starting to push a lot more, take a lot more fights, and that's been a big element of their game. Spate recuperă, da, sunt doi admini și... Nu, sunt doi coach și e și un admin. Care se asigură că e tot ok. Oh, dar atenție că au făcut eco aici și ce crezi, au 2000... 2400, uite ce bai o să aibă acum, ca oricum. Cu smocuri și cu nimic. Dar cum îți ia taxe banii din tot dacă doar sunt pe carte? Adică, nu e vorba de asta, e vorba că tot, de exemplu, tot dacă îmi donezi acum apros 100 de lei pe super chat, mie la sfârșit când mă uit în datele astea și l-a venit pe clipul de ăsta, mi-arată că am făcut $10 ceva, înțelegi? Adică banii care au rămas de la tine. YouTube mă oprește înainte. Iar statul îmi ia banii în ideea în care eu trebuie să-mi depun declarația. Aia, nu știu, declarația unică pe care trebuie să depui o dată pe an. Și acolo trebuie să pun la venituri din terțe, din nu știu ce, să pun banii ăștia de la YouTube, să plătesc și la asta pe ei. Ei nu mă... Adică, na, așa e legea, așa funcționează legea. Nu cum îți ia n-auzi că depui declarația unică. Sau nu depui declarație ca mine și după te trezești că ai de plătit toți banii din spate. 3-4 ani și atunci nu e ok. Deci na, mai bine plătești în fiecare an decât să... Că la un moment dat tot îți mai vine de aia, bă, vezi că n-ai plătit niște ani și iar am, înțelegi? Păi dacă nu faci fișa aia din AdSense, n-ai ce să faci, nu-ți intră banii. E obligatoriu să ai AdSense. Mă vezi că pare că se joacă ultima hartă. Keep them coming, keep the smiles. Keep the cheers because the Apex family. Bă, ideea e că anul trecut v-am mai povestit eu pe live, a fost un proiect ăsta foarte mare cu online-ul pentru că se făceau foarte mulți bani și se fac continuare foarte mulți bani din TikTok, a fost și perioada aia de aur cu donațiile pe YouTube și tot așa. Și zis seara erau foarte mulți bani din online și atunci statul a făcut un proiect ăsta special și a luat tot orice înseamnă din online și a zis, mi-au zis băieții de la navă, dacă ai ști tu ce vedete n-au trecut pe aici care nu și-au plătit taxele. Zic, nu te-ai simțit așa prost, că zic, bă, pana mă simt prost, dar nu știu cum funcționează lucrurile astea, adică nu te învață nimeni cum să-ți plătești taxele sau ceva și nici nu e cel mai ușor lucru de aflat, că sistemul și fiscalitatea e cum e. M-au înțeles și mi-a explicat cum se treaba, adică, na. Nu știu cum funcționează dacă refuzi să plătești sau ceva. Poți să plătești oricum și în rate, dacă nu... Mi-a venit mie de pe anii din spate, mi-au zis că dacă vreau să plătești și în rate sau nu știu cum a fost, adică te ajută într-un fel. Doar să dai bani. Of lives here in the professional scene. Spinks onto Kingston. Now that will, well, temporarily excite the Vitality fans, but you got no armor behind this, or at least you do it on two. It would have to be a slip up. Jacob, solid. Can he remain so as Apex is gunning for his head? Weapon retrieved. Nork, he has to do so much more. No, not ready for Zai. We're over the smoke. Another rifle in play. Stico and JL. Nu știu n-am auzit de gross-up ăsta, dar s-ar putea să se poată face doar la premii fizice. La bani nu știu dacă se poate face gross-up. Ca așa, de ce n-ar face cazinourile gross-up la câștiguri? De ce ar opri cazinourile impozitul pe profit de alea? Că cazinourile case de pariuri au profit imens. Adică de ce n-ar plăti ele și să nu mai oprească de la jucători? De-aia zic că nu trebuie cumva o... Ce le fastică, iar le... Te pup și te fac mersi de 5 lire. E 500.000 locul întâi, bro. După taxe... Nu știu, cam 70.000, între 60 și 80.000, nu știu exact. Nu știu taxele. Pentru ce să iei banii câștigați de tine? Ca așa e legea, bro. Nu poți declara toate venitele astea pe firmă și aia îți postează doar 10%.
Eu sunt micro-întreprindere, plătesc impozit de 1%, dar ideea e că dacă îmi trec toți banii pe firmă, plătesc 1% și după când scot banii de pe firmă, tot plătesc 8%. Deci n-ajung prea departe, înțelegi? Nu e mare diferență. Doar că la firmă e mai complicat, că trebuie să scoți banii odată la trimestru, după asta e mai, înțelegi? Nork left alone, he grabs one and is done, and then the site overruns. So Vitality, they don't bring in a whole lot, but they get away with an awful lot. 4-2, just the 2-round difference, and it might be enough to stall out Apex here. They don't really have enough to get a full buy. Right now, this discussion has been had of how they are going to purchase. I'm looking at the buys here. We've got an MP9, a Deagle for Jacob. Yeah, there it is. Yeah, so that frustration. Așa funcționează. Yeah, Jacob knows that a bit of a mistake was made there against a lighter buy. You've got to shake that off, Chad. This is how champions are made. You shrug it off, you say next round. Not easy. Much easier said than done. Ori aia ți-o faci tu singur sau te ajută cineva contractul să o facă și doar o depui. Magisk eats lead. Stiko the one to feed him. Paid a heavy blood price for it, but Nork, he's looking for more. You've got the advantage, but they continue to maintain an aggressive stance. Cât o capsulă champion și capsula normală ia cam 300-400 de mii. Zicea Chenies că dacă câștigi majorul, e undeva între 500 și 750.000 de dolari. Dacă ai câștigat majorul din capsula Champions. Acum, nu știu. Primul meci a fost și 14 pentru Vitality, prima hartă, Mirage. Au câștigat-o Vitality. Iar acum e 4 pentru Apex. Uite, vezi acolo unde se scurge timpul din rundă? Vezi cronometrul acolo mare pe ecran. Dacă te uiți în stânga deasupra la cifra 2, ai două dreptunghiuri, dintre care unul e umplut galben cu aceeași culoare pe care au băieții de la Vitality, dacă observi. De acolo îți dai seama ce echipă conduce. Iar pe HUD vezi că apare logo echipelor în funcție de cine cum a ales. La Inferno nu e niciun logo pentru că e harta decizie în caz care va fi unul. You got nothing more. $100 in your back pocket as you lose the sight. Are you going for this fight? Așa a zis Kenny, nu garantez, adică probabil iei 500.000 și 750.000 dacă ai câștigat majorul și știi că poate asta super faimoasă. Acum poate dacă câștigat de pentru Gamerlegion poate nu se cumpără atât de multe de alea, știi? N-ai cum să știi, adică nu e o sumă exactă, depinde de ce se cumpără. Dacă vine cineva și ia, bagă $1 miliard în sticăre, îți dai seama cum a crescut suma la toată lumea, dar... And that should be enough, I think. Time not on their side. Apex will have to back away. Wow, Vitality, a little bit of redemption from that Mirage fumble in the post plant. They are comfortable there. Băi, MVP-ul se mai dă și dacă pierzi finala, dar mare parte se cam de la cine câștigă acum, nu știu, vedem. And that right there is showing that they're willing to brave Stiko's B defense. That smoke lands top stairs and they run straight through it. Maybe a good idea that they're trying to rejig the setup and pressure over towards A, but regardless, a great smoke to run through. Bă, n-au zis niciodată jucătorii cât au luat de la Major, deci probabil există vreun contract care te împiedică să zici exact suma. Now he mentioned his name, said he went missing on Mirage Shore, but this is an in-game leader in the semi-final of his first major. This is one of the tallest tasks you could ask of somebody 22 years young. And his opposition on the other side of the server. Major trecut cred că a fost Jimmy MVP. Story of this Frenchman. He was the entry fragger. He was the one you just sent in first, make space, do damage. And this evolution into this seasoned, now leader of a team that's vying for a major grand final. Precisely, and he has the backup of Magis, 3 majors, Dupree, 4 majors, Zonic being there for that entire conversation as well. So the support network of experience on Vitality is huge. On Apex, jocul funcționează în felul următor, adică ecosistemul funcționează în felul următor. Există 3 capsule când se pune majorul. Contenders, Challengers și Legends, da? În funcție de, zicem, mie e la Challenger, cred. Toți banii aia toți banii pe care s-au cheltuit pentru a se cumpăra cutia, capsula aia cu Challenger Stage, toți banii aia care s-au cheltuit se împart 50-50 între Valve și echipe, după care se împart la 8 echipe, după care la 5 jucători. Mă rog, depinde cum e contractul, dacă oprești organizația asta, nu știu exact, dar și la jucători chestia asta, habar n-am. Și cam așa, na, vezi câți bani au, adică nu contează dacă se face stickerul lui Mihai 1.000 de euro pe market, că nu înțelegi, contează câte cutii de alea se cumpără în joc. Asta contează. A good read from Kixon ahead of the play. Good hedge of the bets. Stiko to be tested again, and Kixon actually looking for one. Ooh, Spinks quick on the draw. Need more from Jacob down now. Miss shot, just cleans house. Uite, vezi, partea asta rândul lui Dupree să fie cam
Cam jale și o să fie și păcete, că e greu să joace. E greu ce poziție are, da? Banii la jucători sunt supărați să scrie în contractul lui cu echipele. Ok. Tare. Bă, dacă câștigă majorul nu e vorba doar de bani, e vorba că, uite, ai invite la Blast, la finala Blast 2023, ai invite la Cologne, adică, pana mea, plus expunerea pe care ai, că ai câștigat ultimul major din istoria jocului, că na, se anunță ce să doi acum în vara, adică pentru el asta e în joc acum, nu neapărat banii și așa. Doamne ajută, mâine e în finală, deci, sperăm să fie bine. E momentul de față, Gamerlegion sunt tier 1, bro, la ce joacă acum. Plus că mai există șansa pentru următorul sezon de Pro League să fie invitați Gamerlegion, pentru că dacă ar fi să câștige majorul, ar fi expus să nu fie invitați. La câte finala mâine? La 6, dar la 4 o să intru eu să ne uităm la show-match. Că începe show-match-ul de la 4. Mă rog, o să încerc să intru la 4 fără un sfert, dar nu garantez, depinde cum scap de la Comic-Con. Dar de la 4 show-match-ul și de la 6 e finala. First death in back-to-back rounds. This one's a bit more acceptable considering the outlook of the buy now. Look at this. Yeah, as Dupree continues. Nu știu dacă au deja loc asigura la acolo. N-am nicio idee dacă e confirm chestia asta. Oh, bun Antieco. Opa, l-a văzut și pe ăla. Just like that. Now they do have Nork completely surrounded and executed. Magisk on your screens for a reason. Vedeți că e hartă de teror asta, nu vă entuziasmați, că nu cred că o să fie un 2-0. La 300 rămâne. Ce, Comic-Con sau ce? Păi la 3 termină, nu știu dacă mai e ceva după, am ce idee. Yeah, well, he was the missing piece apparently for the era. Most dominant team to ever do two of these puzzle pieces. Și show-match, o să fie show-match cu fost Titan versus o echipă. Și cred că o să anunțe ceva legat de CS2 la show-match, 100%. Așa s-a dus și în Polonia, nu o să vină la show-match. Trebuie să anunțe EMU, mă, dacă sunt Gamerlegion la Cologne. Trebuie să anunțe organizatorii, nu se știe exact. Îl chem și pe un stor la podcast, da, cred că îi chem pe amândoi. Cred că îi chem pe amândoi, dacă e, da. Îi chem acolo unde am făcut și cu Mihai și cu Lau. Îi chem amândoi, ne strângem în drumul la o cafea. Pun la fel cu o zi înainte, cu o seară înainte, vă pun întrebări, să puneți voi întrebări, că eu i-am întrebat deja ce voiam să întreb, așa chestii generale și am primul podcast. În ăsta al doilea, puneți voi ce întrebări vreți sau ce curiozități aveți și na, o să, alea care le consider ok, o să le pun. Apex, they've got a full defense of the A ramp set up, cocked and ready, but it may not be required. I see that actually with bated breath. They've just boosted up the Wu, who's looking. Și eu cred că joacă X-Titan versus Simple plus Platu. Că era pas pe live, era aici în arenă Simple, dacă nu era show-match, nu cred că rămânea până la final. No idea that Magisk has smoked himself out, should be able to elope, not ready for this one, didn't have a chance. So a 4-on-4, sure, but can you get past Nork? He's got help. Multi-levels, multi-faceted defense, pulls the trigger onto Dupree. Falls back, Apex spotted, Molly inbound, Jacob activates, needs the headshot and lays Apex to rest. As Stico adds Spinks to the pile. Only Zaiwu now, and the first is clean as you like, but Nork's laughing at him. Try again, as he nails the head-to-head, the Swede's solid. And we tie things up once more, 5-5. They are going to work for this one here, Vitality. Apex, they want this just as much. Dacă mâine e MVP, există o șansă la top 20? Da, dacă ia mâine MVP la Major și... cum îi spune, o să joace concursul de tier-ul, da, dacă nu, e greu. E greu pentru că nu are concursul de tier 1 și alea contează cel mai mult. Adică anul ăsta a jucat doar RMR-ul, Challenger-ul și Major-ul. Sunt 3, într-adevăr, știi, 3 concursuri. Dar dacă mai joacă 3-4 concursuri de-astea, clar. Doamne ajută să păstreze forma.
disrupting the plant, but it leads to an impossible 2 versus 4. They have to save here, but this is the thing, if Apex are going to keep opening 3 players towards the ramp, it means it's a 1-1-3. And that means that Vitality know where the weakness is, and speaking of weakness, they want to make... Dar nu, invite, nu e vorba de invite, Șerban, e vorba, noi discutăm despre Cologne, de ce? Pentru că cine câștigă majorul, da, are invite și la Cologne și la finala Blast. Ideea e că Vitality sunt deja calificați la Cologne. Nu știu de ce, au câștigat ei ceva sau habar n-am. Ei sunt calificați deja la Cologne și lumea se întreba și eu impulsiv, adică ne întrebam cu toții dacă ar fi să piardă mâine Gamerlegion versus Vitality, în ipoteța în care bate azi Vitality și Gamerlegion pierdă mâine, dacă au asigurat slotul la Cologne. Asta era întrebarea. Apex, you know B's being exploited, but you know the second you send more resources, that A ramp's going to be needed. Yeah, and I feel like just looking at some of the buying patterns Apex are falling into right now, might be getting ever closer to the bin. Kixon's bought into a rifle, sure. They want to have an X factor, a little bit of a flavor about this, and as you mentioned, they have started heavy towards B with that rifle. Au câștigat Emrio, ok. Păi da, zic că au deja invite, dar nu știu dacă se transferă slotul, că n-am nicio idee. Comentatorii pe care au zis noi se aud și în sală, da. Băi, tare că fiind în Paris, deși francezii nu sunt neapărat full vorbitori de engleză, e bine că, cum zice, au lăsat în engleză, că e destul de enervant să auzi în franceză, mai ales dacă ai venit din cine știe ce colț. Adică e tare asta. And Stico with a response. Now, they will have to get a move on because Kixon's got that M4 and Apex stops it, puts the lid on it. Only a deagle. Uite, am vrut să fiu rău, știu că sunt morți pe engleză. Francezii n-au treabă cu engleză, vorbesc foarte rău. Burns down to 30 HP. Stico's dig in head of ZYYY. dupreeh holds on. You can see he enjoyed that one. Yeah, his deagle is dangerous. I don't think about Mirage close to round. Here hitting some bangers. Vezi veto de mâine? It's great to see him hanging with the best. Nu știu ce să zic. Now starting to really, I don't want to say draw away. It is only 2 rounds here. But in the washing machine at Apex, I don't like the feeling. Max loss bonus is in play. They've only got 1 timeout left. dupreeh with the final blow. Some good aim from him to get up to a mark of 4 frags in total. But Stico with a smile on his face. You got to enjoy the moment. Look at this. They're trying again. Stico to be tested. He's already calling for the cavalry. But it's ZYYY for the answers. Great flash. Good damage. ZYYY brought low. And standing, looking to find more, was Stico. An aggressive stance to start. Yeah, the gap is middle, and they have nobody home there to try and pressure that. They did that as a unit here, Vitality. So you can see Apex is feeling the calls, and the team are following suit. Watching out A ramp, and ZYYY doesn't need to extinguish right now. Sure, he's low. Dacă am profit mare de skin pe CS și le vând, trebuie să plătești la taxe, da. Oh, and ZYYY over the top of the smoke, just on the edge of it. Nork gets caught. I can't believe Nork braved that. The way that the meta is adjusting, here's a mid smoke available from dupreeh. They're going to split B. Yeah, and it's going to be Stico and JL testing from a different angle. Look at that smoke. Look at the diligence. He's already in their spawn, burrowing behind enemy lines. Spinks, look at this angle. JL is unprepared. And it's Spinks again. Mamă, ce le-au făcut aici runda asta. Ripped to shreds. Our Apex is 8. Mamă, ce rundă le-au făcut aici, bă. Vezi că joacă bine Vitality cu arta asta. Dacă ia pistole pe counter, n-au nici șansă apus. Ce e bine la final de Duminica, Vitality au fost Nations și Gamerlegion Anubi și sigur vedem overpass. Da, e bine, că sigur o să poată să aleagă overpass mâine. And those rests, they didn't even make it to this major. It's poetic, isn't it? I'll see ya. Zonic. Everybody's going down. Take it all the way. 8 locked in. Peanuts, pocket lint, and a Haribo wrapper is all Apex will have to boast here. Yeah, keep going for these partial investments. The money's lined up. Apex fans still present, but likely on the edge of their seats for the rest of this Vertigo. Vezi că e tare, publicul îmi place. Truly indomitable, untouchable. As the calls are coming out of Apex, Mr. Madisclair, he's calling a good game here, despite the frustrations visible. It's a direct game, that's for sure. Now we're going to smash and bang into A. Yeah, it is. It's brute force. And look at the diligence. The flash is good, and JL's dead.
Look at them go! 2-3, double! Apex in trouble, going for the perfect one! Everyone alive and kicking! But this pressure is not being... Mamă, vezi că i-a luat rău Vitality aici. Fie mi s-a părut mai bun heroic, sincer. All of Denmark watching! All of Israel! Round 15! Ah. And they're looking for that double digit. That always feels extra special when you come into that next half with 10, and it's been quite the run here, Chad. 8 of the last 9 rounds going the way of Vitality. And it could have been a whole lot better. They won the pistol and they lost the follow-up. Mi se pare că Apex ăsta la un moment dat, dacă se pierde în cuvinte, mi se pare că pleacă engleza la el. Mie mi se pare că dă direct pe franceză. Eu sunt convins că are multe reacții pe care le dă direct full franceză, că nu știe prea mult engleză. Respect the util. Or bait it out. Because right now Apex, sure, again they're just splitting this two. Heroi ca o nouă mapă în veto Denmark. Ma. Vezi că era bună aia. Era bună aia, ești nebun. Era bună aia de Super Claudiule cu Denmark. Ah, păcat că n-am aruncat-o când trebuia. Păcat că n-am aruncat-o la timp. Denmark, de underline Denmark. Bună aia. Could just sit and wait as Magisk is going to be greeted. I love this angle. JL's not expecting this again. These angles, they're so deadly. And the headshot from Magisk. He's ready for more, and he lays down the law. Double entry all the way, and the rest is a fate. Nork pulled over like a moth to the flame. Oh, Jacob flattened. Meets the Zywoo Warp, but it's a red carpet run for 10 now. Dupri posted, look at this, like today's ago as Nork goes looking through there. Headshot provided. They cannot be tamed right now. As Vitality, clean as you like, look to collect 10. Și ca prost Rogic e, parcă meciul ăsta, dacă am fost atent bine. In the Apex coffin, a beautiful Hollywood tale. Overcoming adversity, overcoming huge names. With more opportunity, but 10. This undefeated run, 6 rounds away from the grand final. Nu le-a suferit lui Dupri și lui Magisk, ești nebun, că și dacă pierd majorul ăsta care... Majorul ăsta acum, totuși, au multe câștigate, ești nebun. Au multe câștigate. Stai că vreau să văd ce s-a jucat prima hartă. Cine a jucat prost de la ăștia? Kixan și cu Jakem, de fapt, Jakem și-a revenit spre final 18-23. Kixan, mamă, Kixan ăsta ce bine a jucat ieri și ce prost a jucat azi. Ia uite-l ieri cu Liquid, 29 cu 21, 20 cu 13 asta. Pe Liquid și pe Nipi, a jucat bine cu Liquid. Gamerlegion mort și acum cu Vitality cam mogonort. Are zile și zile vorul. O zi joacă bine, două prost. Da. Ai făcut Blast Giz de player? Adevărat, să facem Blast Giz de player, asta n-am făcut. Cam fără istoric meciul ăla. A fost frumos pe Mirage, nu se știe că e de tero harta, să știi, dacă e o pistole Apex e groasă. Deci AK-47, mai puține major și mai tânăr un pic. Suedez, mai puține major mai tânăr, suedez, mai puține major mai tânăr. Roland. Mai puține major, aproape Rusti ăsta. Rusti Petrișor. De 0 majoruri. Și are 24 de ani. 0 major, 24 de ani. Isaac are 21. Da. Da, nu e Isaac, nu e Isaac. Da, e suedez? Nu e, da, e suedez. 0 majoruri. Trebuie să fie un ăsta overhyped așa. Nu e Isaac. Trebuie să fie un ăsta, dar n-auzi nimeni, un academy player de la Fnatic. Plopski auzi. Plopski. Plopski a prins major cu Nimo, cred. Și are 21 de ani Plopski, sunteți, nu vreau. De fapt, stai că e close, cred că are 23 de fapt, nu 24, că văd că mi-apare și la 21 close, deci are 23 de ani. Suedez 23 de ani, chat. Iar e Joel copilul ăla, dar nu cred că are așa. Nu e, nici nu e Joel ăla aici. Ia scrie așa, K. Ce? U.
K-U, L, U, Hai mă că nu e... Jachinia nu e... Nu e Brolan, că l-am pus pe Brolan. N-am ce de cine e să mor. Vezi cum să-i mă omorezi 0 major, ce ai? Suedez. Suedez 23 de ani. N-are creație mai mare. Mamă, n-are echipă, ești nebun. Am nimerit că n-are echipă. Creație mai mare, are 25, dar l-am pus ca zis voi. Nu știu, LNZ. Are echipă, stai în ninja. Ce pun jucători de ăștia anonim, mă, mâncați? Nu știu, mai pun flușa să-mi dea odată JW. Carus. Era la Liverpool. And what a team around him. La Beşiktaş acum. Everyone pulling their weight here on Vertigo. And can they remain undefeated in the pistols as well? Carus. Am mai fost să stau odată, dar nici atunci l-am nimerit și am și uitat de el. 5 rounds to boast, our underdogs find themselves on the attack. This is going to be a quick response over towards B. Apex is flashed to set up Dupree. Seco util, headshot required, falls away, Dupree repositions, looking to slow down this run, they're coming through. And it's already good from Magis, aggressive though, through the smoke, and he loses his life, loses his head. Magis cool, calm, looking for trouble, bomb should go down, they're gonna push through, and they're not ready for Kingston. Jacob closes, vedeți că e groasă, ești nebun. Păi, la Newcastle, Carius? Lol. Sorry, guys. A revenit? Unde se revine? N-a fost niciodată la... Nu, în Premier League. Da, nu este. So they pick out one, nice little B execute. In they go, get the bomb down, have no issues here with Jacob, just bopping away at a couple of heads, making it look easy and trying to fire up the rest of the team. JO making some noise, Vitality, they will not roll over. E groasă, dacă nu iau la Eco, se joacă harta asta, e T-side de Vertigo, la ce am văzut în ultimul timp. T-side de rău pe Vertigo, la ce am văzut aici la Major. Te pup, Bonguru, mersi frumos de 4 euro. All it takes, and we've seen it in this map already. Deagles can be deadly, these hand cannons, especially in the hands of these masters of their craft, can do wonders. Avantajul un băiat la Comic Con și mi-a zis că jucătorii de la Lotul sunt cumpărați și că o să facă egal cu Dej. Așa se vorbește. Vreau să zic cine a cumpărat băiatul meu, că la Dinamo se dă anunț dacă pleacă o minge în tribună, ești de bun. Știi fața, nu? Nu. Nu știi, n-au jucat primul meci Parcul de Triumf, dar a plecat o minge în tribună și au zis că având în vedere resursele clubului, vă rugăm să înapoiați mingea? Lol. Păi vezi că e o minge de 3 milioane 300. Sau ceva de ăsta care se joacă Liga a doua. Da, și n-au zis să... Marf. Going for something a little audacious. Jacob so aware. Takes down one. Spinks is still here. Yeah, I don't know if JL's going to continue this. Yes, he is. A big one. And Magis pushing, punished. Clean. And remains so. Jacob another. A triple in back-to-back rounds from Jacob. He's here now, and so are Apex. Up to 7. And you'd think an 8th is imminent. And they're the ones with a good start this time round. Auzi că mingea de la Franța costă mai mult. Ma, uite ce ochelare, băiat, Sky mei. Teo? Cel real, ha? Da, Teo, cel real. Hai 3 milioane jumate o minge de aia. A spus acolo în pătătări că e mi joacă bine, nice. I-a dat și Taz comentariu. Și a scris. Îmi zic și acum că chiar am văzut, am văzut. În 4 ani Dinamo are participare în grupuri europene, mă sunt tu. Bro, sunt fan Dinamo. Adică eu fac hate la Dinamo din postura de fan Dinamo, de suporter. Am plătit cotizație de aia, am luat tricoul de ăla cu numele meu pe el. Eu nu trolez că sunt fan alte echipă sau să spun chestia asta. Fac caz de necaz, ce să faci.
Mai am parteneriat cu lunare? Nu mai am parteneriat, dar ochelarii folosesc. V-am spus că și dacă nu o să mai am parteneriat, o să folosesc ochelarii când nu obosesc ochii. Chiar ajută foarte mult. În general, ochelarii de protecție, nu? Yeah, this would have to go really wrong. Sure, there's two P250s. They're going to have to be laser sharp. First bullets are going to have to land here. Jacob was aware of smoke pushes, but oh, that's info, and Kixon caught out. The boost catches him. Am și tricou de la Turci, Alexandru Mare, să știi, adică chiar sunt suporter de Dinamo, nu mănânc de la. Ia vedeți unul de asta, voi. Mamă, uite smoke. Buci ca la turci. Ați dat smoke-ul ăsta la mișto, jur. Așa-l dau eu pe fesit, că intru pe vertigo. Marele One nu-i fără să vrea. Te lasă băiatul ăla. Al doi se cați. Trebuie să-i fac, să-i găsească magii, să dau oricum bun damage. Really heating up now, he's just launched himself to the... Ăștia Dupri. I-a donat $4 și a uitat să scriu mesaj, dați că aici câștigă mai mult să câștige Gamerlegion cu Apex, clar, dar au câștigat Vitality prima dată și e harta lor aici, e greu să întoarcă Apex, dar nu e imposibil. Dupree just trying to make a couple more go down with him, but no more damage available. It's now going to be just a 2 Da, din nou București ne promovăm, lasă-mă bă că e meciul. Deci eu mâine aveți programul pe ecran. De la 11 la 12 sunt la stand la Gamerlegion, vă dau premii, am un monitor 360 Hz. După care de la 12 la 1 sunt la stand la IESF, discutăm despre ea și tot ce trebuie pe acolo, ne jucăm și așa. Și după de la 1 la 3 sunt la stand la Samsung, ne jucăm pe telefon. PS23 Ultra. Cum îi zice, ești cabul la 1 pe acolo tot așa cu premii. Și mi se pare că de la 2 joacă Dinamo, nu? Sau de la 1? O stau un pic pe flescore. Cui pasă de Dinamo, frate? What are you meant to do now? Cu mine este doar un singur meci care contează în fotbalul românesc. De la 1 aia, zic că de la 1 stau pe telefonul. Especially if he chooses to try and kick up more of a fuss, if he hits anything else on top of this, could disrupt to make space for Kixon and Nork. Yeah, just so hard, right? Dupree, he's essentially bait in all of this. JL seems still aware. I don't think Spinks would dare. Doesn't need to. Yeah, that's a bad smoke. Hei, băieți. Might actually be able to use this when he comes up the stairs here against them. So hai Dinamo București, luptă dacă ne iubești. Hey. Is it a fake or is it a go? Good molly. That's trouble. There's confirmation, and now it could be a frag. There you go, one back, JL. The bomb on its way, as is the rotation. Space being made for Kixon. 40 seconds, they don't have to completely commit. Apex. Oh, Apex saw him. Apex saw him, I think. Yeah. And the confirmation, that's pulling other ones, rotation. Dupree second guessing. The veteran. Kixon's running. Zag was hearing this. 19 majors for Dupree. And he's headed in the public square by JL. They're back in this now. A 3v5 goes 3v3, and North not satisfied. He wants 4. Bloodshed. Apex holds on, hanging on by a thread. 20 HP. On to Kixon. He's been quiet. Can the North Macedonian leader give him anything to celebrate? The spray is good. Apex low. What feeds the bomb? And Kixon dead. Vezi cu emoții să mor. 9. That is divine. Apex is a one-round game. Mamă, boys, 25 de lobby-uri care se joacă la clan. Și încă 9 care așteaptă, bine rău de tot. But it's all JL, the hard work to get them in. They get the bomb down and kicks it in the clutch. ZywYY caught off guard. Apex low on HP, and that one is going to feel good. E paraj la Corkexar, bă, faceți-mă buni, bă. Frustrations starting to build now. A huge advantage. Dupree got 2 kills in the first 15 seconds. Eu v-am zis că e grea dacă iau pistolele Apex aici. E de tero harta, mă. Sincer, în punctul ăsta mi se pare o minune mică, nu exagerăm mare, dar o minune mică dacă reușesc Vitality să câștige din punctul ăsta. E greu rău pe counter, mă, aici. Să câștige Vitality, e greu rău pe counter. Poate să ia zivul ăsta la joacă un pic, dar e greu că, ales că sniper aici te izolează bine rău ăștia cu smoke-uri, cu dalea, e super greu. Adică știu că erau meciuri în care se juca full armă zivul pe hartă asta, de exemplu. Adică
No matter how hard you try, you will start seeing victory. Viața mea o împart alături de voluntari. Dezratați, mă, chat. Uite TikTok-ul ăla, bă, cu băieți, cu moșulicii aia doi. Look, Kingston, we had another there. Jacob's got all the space. Oh, not the headshot though. It's his teammate JL providing. Now they are low, and Kingston's he's been put 6 feet lower. Dupree's dig. It can be dastardly. They go with me. Why not? Too many problems today. Just leave JL here with them up in the bucket. And JL will sweep another under the rug. You got 2 bullets. You got 1 HP, mate. Call your jets. Call your jets. Doesn't matter. On fire indeed. That is perfect. A 5-round run into the half to equalize. Am un membru pe Discord care zice că seamănă cu Mihai. În tinerețe. Are 44 de ani. Seamănă sau nu? N-a început runda, de-aia vă las. Ca să nu credeți că v-am luat din runda. Change up here. Second gun round. Double orbs. One for Spinks, one for Zach. That's the big red button. And it's good for Spinks over towards mid. It's a weapon for him to wield. It's like he did back in the end stage as well when Hades didn't want to equip the big green. E actorul la bețiv, bă! Gogâie, bă, sau cine? Nu mă, Gogâie era la bețivul ăla. Șmecher de șmecher mafiot. Da. Vezi, a miss for the move. E greu să ai impact ca sniper pe asta. Bine, și se lua și 2 sniper ăsta, animale rău. Băieți, luați-vă de mâncare, dați-vă o comandă, vă pregătiți ceva de mâncare. Hai să stăm liniștiți că urmează Inferno, băieți. Apex aware. Barrel. Spotted and it's Apex again. Stico and Jacob. La ce oră să fie mâine finala? Scrie pe ecran, bro, scrie pe ecran să văd. Și o meci la ora 4 și finale la ora 6. Flank coming in, Dupree gonna be questioning where he's gotten off to. Spinks loses his head. And now an AWP for Stico instead. Is there really more in this? Clutch not ready. Nice move from Dupree. Se joacă la show match. Bă, din ce am văzut așa licurile, pare că pare că Titan, foștii Titania vechi 2014-2013, pare, dar el nu știu, probabil Simple plus 4, că încă în arenă Simple, nu știu ce habar n-am. Vitality more than happy. You want to go for that quick play? We'll be ready. Zywood goes down short. Mai se joacă la Caterinca? Ce? Se joacă la Caterinca sau? Bă, la show match de obicei, bă, show match-urile în general sunt niște meciuri în care ar trebui să stai viață. Adică să stai viață. Să te joci serios, e ca la fotbal, nu intri să-ți bagi joc de fotbal. Mai faci și 100 ghidul și asta, dar te joci ca lumea, știi? Adică, na. Da. Adică nu... Da, joci serios, da. Sau așa, știi? Nici nu să-ți bagi joci, dar nici nu-ți dai viața să faci. Sunt unii care își dau și viața, nu știu. Cum ar fi să fie Neymar? Nu din aia care joacă show match. Ar fi exclus, având că e în Paris. Mulțumesc pentru poza de azi. Tot ramul la concursia Bă, ce aleargă Magiscu! Bă, Laurențule, nu sunt mic, frate. Mă, te uiți tu la mine pe televizor și de-aia par mare. N-am cum să fiu. Vezi că astăzi, înainte să fac poză cu tine, m-am întâlnit cu un băiat și mi-a zis, ești mai mare în realitate, credeam că ești mai mic, da? Deci e vorba doar de percepție, frate. A fost singurul abonat care mi-a zis că credeam că ești mai mic. Singurul om pe care l-am surprins. Nu mai sunt așa sigur că avem harta 3 și asta e un pic așa corect. Adică... Am 1.76. Nu faceți bă. Rating. Nu știu, și Ivan, când m-am întâlnit cu eu la fel și credea că sunt mai înalt. Mama mea. Petrolul ploiești. Da. But what more can this Norwegian do? It rests on his shoulders.
Good molly. Forces him back. They can take space. No one's right now. Deco crawling. His deagle's great. Molly's perfect though. Maybe caught off by the fade. Magis to reaggress. He wants to do it all and he impressed. Mamă, i-a luat Magis direct la joacă. This warrior continues to farm. 24 and counting. But it's actually boiled down to something. Trebuia să facă strafe aici, că putea să vină la aproape de el, l-a omora. He's got Kevlar, no head armor, sure. Has been able to scavenge this AK. Apex cu Zivu, băgați vorbele ale voastre. In their Coliseum right now. 1.76 cât nevastă, dar nu uita că topurile fac diferența te pop. Sunteți răi, bă, sunteți răi. Sunteți răi. More than enough time to make this possible. Let's go, the shift key sprints in towards A. Ah, ce nu beu, bravo. Ne joacă împreună, că uite câte utilități au. Da, știu. Be in disbelief if Nort can hold his nerve again. He has just been insane in the clutch. But look at the nades against him. There's a kit on ZywYY. Smoke for the bomb. And he's going around the world looking to pick up another clutch. Spotted out, surely Vitality with that utility. But down goes ZywYY. Era greu aici. And Vitality 3 rounds away from that grand final here. Ce soartă e, bă, să te naști în Franța, bă, să mori. Eu prins finale de campionat mondial, prins majorul cu echipa favorită la tine acasă. Dar și urâtă limba aici. Ai, n-aia, 14 croasante bune. Mâncarea bună, bucătăria franțuzească. Da, stele Michelin. Truly, I mean Apex, this is such a performance. Every single day they've woken up at the major, and every single day they play on. Will this day be the exception as the final timeout called? And will Vitality stay undefeated in the map department? An impressive feat in 12.000 am fost azi, da, 12.000 am fost. Sau, parcă am fost mai mult de 12.000, mă, nu știu, parcă am fost 14.000 la un moment dat, mă, How many chances left for Apex to throw a spanner in the works am fost of that? 14.000 la un moment dat, știu că eram 12.000 așa. This will be one of the final few, and not just because of the round count. Nu știu, să mă uit când închid stream-ul. They need to get the bomb down again. Need to keep themselves threatening here. Still a close game. Still a lot to play for. The third map. They'd love to get to Inferno, and I'm sure we'd all love to see it. It would require some heroics. Cine sare este, hăine? E, frumos, da, frumos. Toate, cred că fiecare galerie are asta. Ritmul ăsta e standard. JAYL's taking B space. They have to know this is possible right now. Dupree getting over here in time. Knows that this is a gap. Jacob's found a kill. Traded. ZywYY. But it's JL in this head-to-head, and he still holds on. He's got B. Apex is here, but he's late. Oh, Molly, he has to respect it. This 2-on-2. ZywYY and Apex again for the clutch. This French pair, Dan Madesclair and Mathieu Herbeau for 14. Or can JL catch this head? No! Wow, ultimul glonț spre dos. Lots of time, and whoa! No teammates for North. ZywYY through the smoke. ZywYY looking like a man possessed. Mamă, ce sânge a avut ăsta. Te pop, Taurenți, ne vedem mâine, că vin și mâine la Comic Con. De la 11 la 4, v-am pus programul aici pe ecran. Unde ne vedem mâine. No problems at all. I've lost count. I think he came in today with 11 1vx situations from Challenger Legends, now the champion stage. He's got to be up to 14, 15, maybe even 16. Yeah. I mean, this is just North at his best again. And he's up against ZywYY. I'm convinced he's been comfortable in the head-to-head. Yeah, well, that's ridiculous. He should never be getting away with that. And North just posts up, hits the shot. Undaunted. And look at this. Look at the purchases or lack thereof. Oh, what a gift this is to those watching. I'm sure Vitality would be feeling different. Yeah, we're seeing the ebbs and flows of the Counter-Strike economy here really come into play for both of these teams. Again, the utility's good. Nice. That was ZywYY with the rifle. Yeah. And lots of CTs there, but maybe not for much longer. Everyone's winning their duels. ZywYY the exception. Kixon's seen them all. I'm pretty sure he's counted 3 in that moment. That's going to free up JL to start hunting. Jacob and Zico restrict their movements. Yeah, just deal with them like this. You know where they are. Take that fight. See if ZywYY was able to hold on to this rifle here, but considering they started searching immediately, he will be doing good to stay alive behind the sandbag. He has been noted now. JL
Probably not going to clear this corner. So there you go, Spinks. Take that AK-47. No complaints. Maybe for Zyru though. Damn, Spinks to the rescue. He wanted to come on over and help him out, but bun save. Spinks better at that now. Bun save ăsta, să păstrează banii jos pentru Apex. Dacă ia Vitality, următoarea rundă i-au bătut. Următoarea rundă Vitality și i-au bătut. De la Iași la IESF, da. O să fie prima dată Comic-Con și după o să înceapă IESF-ul și o să vorbești și să sper să se respecte chestia asta, că am cerut și pare că toată lumea încearcă să facă chestia asta, să am un PC în camera de hotel, ca să pot să mă uit de la hotel la meciuri, să facem match party împreună, să ne uităm la meciuri și să fiu și aproape de arena acolo, știi? Pentru să susținem echipa României. The whole crowd and the 5 players in the Sper tot sufletul să fie așa, acum o să vedem, nu? Nate looks good. JL swallows it. Nork though tries to enable him. Ooh, to find an angle. Hold on, free, perfect position in anticipation of that move. Mamă, le-a făcut setup exact pentru asta. Apex is T-side hamstrung in this round, and it gets worse. Another shot to the Achilles. Spinks cuts out Jacob. Se pot cumpăra bilete pentru ea și nu știu. Se joacă la ea și IESF-ul, campionatul mondial. La CSGO, Dota, PUBG Mobile și eFootball. Cred, și poate și Tekken, nu știu, s-ar putea și Tekken, abar n-am. 50 seconds for this final go. Nu știu unde e cazarea la ea și n-am nicio idee, nu știu, încă nu știu nimic. Mâine faci live Logic, scrie pe ecran, de la 4 ne vedem. Mâine când mă trezesc, programez direct live-ul, înainte să plec la Comic-Con. Se joacă pentru România, există o șansă, dacă câștigă, bineînțeles, să reprezinte România IME la un XLO, Blitz și Sound, și au făcut echipa la al doilea qualifier. Există șansa asta, dar... Nu. Bine, plantul ăsta le mai dă o șansă, sincer, lui Apex. Dar tot cred că fac eco runda următoare, dacă nu forțează... LOL! Ce, n-ai auzit-o până acum? Bă, da, dar nu de așa de aproape. Outstanding. Truly. Bă! N-am mai fost așa de aproape, nu până acum. Nu la 12 la sală bagi un pied puternic? Da, cât ar trebui. Da, pe Wikipedia de România scrie că joacă host country, de ce mai joacă calificări? Păi să fie calificări doar în România, băiatul meu, să vedem ce echipă reprezintă, că poate să câștige echipa asta de care ține, poate să câștige All-Stars, poate să câștige Nexus, poate să câștige ZAL 22, adică depinde. Că o să fie LAN, adică o să se joace calificările luni și marți după finală. Da, deci luni o să fie, e mâine finala, după care luni de la CC caritabilul. Ne jucăm un meci 2, după la 7 încep calificările la IESF, o să mă joc la calificări. După care mă uit la meciul mai departe și așa, și după, cum îi zice... Opa. Și după, deci luni marți joacă calificările la IESF, că-s două qualifiere doar pentru români, cum ar veni. Și LAN-ul e sâmbătă, respectiv duminică, adică LAN-ul se ține în weekend. Și de la LAN, de acolo, echipa care câștigă se duce primul loc la IESF și la Lorgar Cup, care e o competiție de vreo 13-14.000 de dolari. Și locul 2 se duce și el tot la competiție. Da, și au făcut toți jucătorii din România mix pentru concursul ăsta. Ce mai buni jucători din România, adică toți se joacă, toți. Nu cred că e niciun jucător. Singurul care nu se joacă e Regali pentru că face praf cu OG perioada asta. Și pleacă la Dallas, că probabil se făcea și el o echipă. 100%, dar e singurul jucător care nu se joacă pentru că... Dacă te văd la stare și o poză, cum să mă supăr, mă, ce ai? Am făcut și azi poze cu băieții, chiar dacă eram în întârziere. Aia m-ați înjurat câțiva, dar... Îmi dai 63 de lei de pe comandă că mi-ai dat țeacă. Ce comandă ți-a dat, mă, țeacă?
Crezi că să fie harta 3. Nu vai mânca, ea nu vai mânca. Nu vai mânca deloc. The buy is almost buy. There's no money available here. Apex, scrap this together. It's got to be fast. It's got to be furious. It's got to be in your face. Ce final o să fie, bă, Gamerlegion versus Vitality. Ce final o să fie, bă. Hai să vedem. Vezi că melodia aia de-o cânta ăla e adevărat, e direct, e de la în joc, cum îi zice. E sound ăla în joc. Cum zice, music kit în joc. Asemănătoare imediat, Marian, să mergi după. You cannot put a foot wrong, a pixel incorrect, and it could cost you because Spinks is sharp as attack. And he's ready for this attack. He's coming! Oh, Sphinxule! Ma! Gata, e. Se știe finala, gata. Vitality cu Apex. Mamă, ce fragă era tot Apex. And he's only got 19 HP. He's got nothing. Absolutely nothing. It's coming for you with the pistol. Throws away the orb, says I know what I need. To finish it clean. It costs him. Brought down. I-a dat hit, mă, dar n-a murit, mă. No, not now. How is he still alive? He's down to 2 HP. He somehow lives on, and now they're pushing. Cum era să le ia runda asta, măcați? Oilo. Ce finală mâine, băi. Ce finală mâine, băi. Te pup imediat, semnez acum. Ce finală, băi. Ce finală, ce finală. O semnătură. Te pup, mersi frumos, Federin. Și de asemenea, Marian. To the cabinet for Dupree, Matches, Apex, and of course, Zonic. This team, one match away from lifting the trophy here on home soil. Nork, an incredible performance throughout the series. I mean, truly doing himself proud. Stico as well. Redemption for so many players in that Apex jersey. Wow. Jacob off our radar, Nork, Stico, and then the new blood, the new boys, JL and Kingston making a name for themselves here today. Putting up some strong counter-strike, but the fan favorite. Mamă, o să fie mâine. Da, o să facem rai lui băiatul ăla, da. Wow. O semnătură, te rog. Te pup. Acum. And even on Vertigo, there was a chances. You made it competitive. But what was that like to play and play against this crowd? It was amazing. It was amazing, and it's a pleasure to be here. What this crowd did was something incredible. And it's been a while for you, but you come back with Apex. You've shown full strength. You've shown full commitment. Slab zivul, mă, ce aveți. A scăzut zivul la rating. What do you make of this though? When we see you went 3-1s at the challenge. A scăzut zivul, e diferență mare aici. A scăzut zivul, are 1.36. Are 1.36, Mihai are 1.44. Hopefully, I mean, what we were doing is months of hard work, and the fact we made top 4 here is a reason that it was fericiți băieții ăștia. Da, mă, ce ai next să nu fie. Crezi că Gamerlegion erau triști. Păi da, zic, crezi că Gamerlegion erau triști dacă pierdau azi? Hai că sunt triști. Două mape în plus, care, da, cu cât ai mai multe hărți, cu atât e mai greu. O să iei infer mâine, da. It definitely was. Well, I think you should give your semi-finalists here of Apex a big round of applause. They put up one hell of a fight. BO3. Uite, e pusă finala. E BO3.
Recension și cu Anubis nu se joacă. O să aleagă Gamerlegion Overpass, care e bine că e cea mai slabă artă pentru Vitality. Ăștia aleg Nuke 100%. Decider, Inferno, Mirage, poate Vertigo. Da, nu e Vertigo, să o baneze. Sau aleg Vertigo. Dacă le faci o șustă și în loc să baneze... I'm really happy we delivered. Win final of the French major and it means so much. I don't know how to describe it, but the feeling I have is the best in my life. Now, I want to talk about that Mirage a little bit to start off with. It was looking like they might have been able to take the overtime, maybe able to take that from you. But how good did it feel? Did you feel at that point you're like, okay, we didn't break when it got close, so this is ours now? I think that we should have closed more rounds on our city side. We lost so many clutches overall. But we all do control the whole game once again, and that's what matters. I'm just proud of my boys. Everyone is stepping up when it matters, and that's so good. It is definitely so good, and it's looking so good. You've now booked yourself the grand final spot. It's looking like the fairy tale in Paris. How does it feel? Does it feel like that? Do you feel like you can go all the way now? Is this it? Well, it's been 8 years that I didn't play a major final, so it feels good, I'm not gonna lie. But doing it here, and giving everything to win it here will be the best gift we could give to French people. So, no worries, guys, we will give everything. You certainly did. I don't think I need to tell them, but I'll just remind them. Guys, Apex and Vitality are in the grand final tomorrow! O să fie greu mâine, bă, cu publicul ăsta. O să fie greu rău cu publicul ăsta. Boys, eu mă bag să mă odihnesc, că mâine mă trezesc de dimineață pe la 11 trebuie să fiu acolo, deci pe la 9 mă trezesc și până mă revin după live-ul ăsta așa vreau să reușesc să prind măcar 6-7 ore de somn. Voiam să vă zic să nu uitați că avem tombolă la clan, dacă vă jucați un meci luna asta puteți câștiga 5 cuțite și aveți o grămadă de premii. Până la locul 50 câștigați premii la clan dacă doriți să vă jucați. Sunt o grămadă de lobby-uri acum care se joacă la ora asta și dacă vi s-a făcut chef de counter, uite, sunt 28 de lobby-uri care se joacă, plus încă 6 lobby-uri care așteaptă oameni. Puteți vă face și voi lobby-uri aici să vă jucați, uite, puteți să intrați aici la băieții ăștia, dar o grămadă de lobby-uri aici dacă vreți să vă jucați. Și de asemenea aș vrea să facem pe final aici un raid. Repet, e un băiat pe care l-am găsit ieri, care se juca l-a găsit de fapt Alexandra, care se juca la mine la clan. Băiatul ăsta n-aude, este surdomut și vedeți că dacă îi scrieți pe chat, vă răspunde doar pe chat, pentru că el este surdomut, doar vede practic și simte, dar din păcate nu poate vorbi și nu aude. Făcut golul. Ce, a făcut golul? Nu? Și-a făcut golul, da. Vă pup, dacă vreți să intrați la băiatul ăsta aici, ar fi tare rău de tot și puteți să scrieți în chat acolo că vedeți că vă răspunde bine. Vă dau acolo link-ul și ne vedem acolo. Ne vedem mâine de la ora 4 la show, meci. Aveți programul pe ecran pentru Comic Con, cine vine la Comic Con. De la 11 am monitoră 360 Hz dacă mă bateți la 1-1, zic că puteți să mă bateți la 1-1 și fiți la băiatul dacă vreți cu un raid, ar fi super drăguț. Bine? Vă rog din suflet. Vă mulțumesc frumos pe toate like-urile, share-urile, susținerea, gifted members, donațiile și ne vedem mâine pentru o finală care, nu știu, pare absolut incredibilă, o finală istorică pentru România și sperăm să sperăm că o să fie un meci frumos și o victorie împotriva oricărui rezultat așa care pare că va veni așa, având în vedere că se joacă Vitality acasă și că sunt favoriți. Eu zic că se poate produce un upset mare rău de tot care să rămână așa în istorie. Bine? Vă pup! Vă mulțumesc frumos că încă o dată pentru toată susținerea și țineți ochii acolo pe Instagram JAXYYYTV și pe TikTok JAXYYYTV. Azi am făcut primul live pe TikTok, a fost frumos. Și pe Instagram acolo vă anunț tot ce trebuie, că o să fie multe lanuri, vă zic în premieră și lanuri pe la mall-uri și pe peste tot, da, deci o să fie multe lanuri frumoase. Acum pentru, nu știu să fie neapărat pentru echipe, o să fie în mai multe orașe, o să vedeți, plus IESF, plus lanul ăsta care e acum, o să fie multe chestii faine, bine? Vă pup, fugiți la băiatul ăsta, v-am lăsat pe chat link-ul dacă vreți să intrați să-l susțineți cu un like, să fiți prietenos cu el, repet, este surdomut, dar joacă foarte bine și ar merita încurajat. Bine, vă pup! Seara frumoasă și ne vedem mâine la finală, Doamne ajută să bată Gamerlegion, să fie un rezultat absolut memorabil, să intre acolo în cartea recordurilor pentru cea mai mare upset din istoria meciului. V-am pupat, să aveți o seară frumoasă și distracție faină dacă ieșiți acum la ora asta în oraș, nu știu, sau sunteți deja în oraș, v-am pupat.